Thank you very much, Freya. The world #1 vitality must withstand the force of a new heroic. To keep the dream of seeing the best player in the world compete in the Spodek, it's vitality versus heroic. One's going home, Jason. Let's find out who. Yeah, and that's the shocking thing is that we even have vitality in this situation. They showed the stats as well. ZywOo and vitality and Katowice have had a tough time of it. Never progressing past the quarterfinals. This would be a disaster. I wouldn't write the team off Bienvenido a mi stream. But what an indictment if you come into this and you're not able to compete right as we're building up to the major. Atenție cu ăștia cu întârziatul. Dați greu că e cu minți. Bună, Iulia. Salut, salut. Salut, Robicule. E pufine astea, puvă, băi. La Madrid. Bă, știți care e problema cu tricou? Că am vrut să iau tricou cu NAVI, dar am calculat greșit și singurul tricou cu NAVI pe care l-am e ăla cu semnăturile. Și nu pot să-l păr pe ăla, că e cu semnăturile și dacă îl spăl să iau semnăturile de pe el. Că e semnat de băieți. Ce facem unii cu doză ăla? Yeah, but just his presence is so confusing to this T side as well. Like, where do you go? How do Tessus and Nikodos get involved? They can't attack in towards Con. They can't sell this fake, and another shot from Spinx. Good start, trade it off. Yeah, Nerds hops out the window, jumps into the site, and well, his teammates are coming with him, but Nerds is in the middle of the bomb site at the moment, taking pressure from multiple different sides as Vitality have drifted those rotations over to the B bomb site. Heroic are yet to get anywhere near the site to put that bomb down, and they're now getting involved in those late round fights. They're starting to go Vitality's way in the final 45 seconds here. Heroic don't look like they're going to stay in this one, but those shots are pulling it back, and that's sick from Tessus. That drags us into a competitive position. And Heroic are now at a 2v2, but here comes the biggest weapon for Vitality. ZywOo through short, and Nikodos left in the 1v2. Vorbeam un pic la telefon, mi-a sunat telefonul. Știți că, na, până să intru live, totul bine și frumos, nu mă caută nimeni, când intru live, 700 de mesaje pe WhatsApp, telefoane, mail-uri. Ce ținem cu Heroic, nu? Se elimine pe Vitality, nu? Needs to just run away. Nikodos chasing after him, but Flames has found sanctuary, and he will find the pistol. Well done from Flames. Just outplays him. Knows the time is an ally. Părere real, ieri, bă. Just that quick little step out to make sure he's. Overall mi se pare că Atletico, ca de obicei, o echipă total mizerabilă și n-a meritat, adică n-a meritat să scoate egalul ăla. Golul ăla, cumva, înțeleg baza regulamentului. Nu știu ce să zic, adică probabil poate o scotea Lunin dacă nu era făcut ăla acolo, poate nu o scotea gen la modul, nu știu, pe devierile alea mi se pare greu, adică e discutabil, nu știu. E o decizie, adică el e acoperit de regulament, au zis și comentatorii, nu e în spiritul jocului, dar mă rog să zicem, dar mi s-a părut că și la Bellingham, de exemplu, a fost penalty overall, adică nu știu dacă ați văzut meciul. Doar la Bellingham full penalty e la gen. Da, și Realul puteau să încerce să mai joace fotbal, dar probabil erau și topiți după ce meciuri au avut, că au jucat numai la 3 zile, numai meciuri grele. Mamă, ia vezi, mă. De arma aia, Nerds, nu mai suferi. Nerds de arma cuiva, nu mai suferi. Mamă, ăștia se patru în bază direct, ești nebun. Good shot from ZywOo. Yeah, sick shot from ZywOo. He's got more in him too. He's looking towards connector. The rest of his teammates making their way towards the bomb site for this retake. Care e următorul meci, bine? Heroic would love this round, but they've got to dig deep and they're not inside of the site. They're all forced towards the side of connector and jungle. Spinx is looking to fight as they try and defuse this, but Vitality are on it. Now they've got to stick it. Mezzi holding it down. His teammates are getting kills here, but ZywOo, he's taken out. And now Flames have to step up. They're off the defuse, and there's no more time. There's no more time for this one for Vitality, and Heroic have found their way through. No kit. They had to get the kills in some. Revine simplu, nu știe nimeni. Salut, Robicu! Nicolae, vă pup, băi, bine ați venit! Mersi frumos și pentru 300 de like-uri. Let's go, hai să faci chestii repede, băi! Păi nu, Real, păi stai mă, Padugol, că Atletico a avut, de ce era mai topiți că au avut cupă? Că și Real a avut în campionat restanța, adică nu au avut dignă o săptămână sau ceva. Plus că au jucat cu Carvajal, fundaș central, și Nacho, adică Nacho, hai să zici, dar n-au jucat nici măcar ce oamenii. O să avem agenți la operațiune? Probabil. Probabil o să fie multe chestii noi, să vedem. Se anunță update săptămâna asta, dar
Având în vedere că n-au prea fost update-uri, cred că urmează ceva mai mare. Nu știu, trebuie doar să fim chill, că nu e Fortnite ăsta, n-au fost niciodată update-uri. Adică la modul acum au fost multe update-uri, că abia s-a lansat jocul, dar Counter-ul n-a fost niciodată despre multe update-uri. Adică o operațiune pe an le un update și de obicei mai sunt 2-3 așa, adică nu sunt atât de multe update-uri, dar a început să anunț cu multe update-uri pentru că erau multe chestii de reparat. Încă sunt câteva bug-uri pe care o să le mai rezolve, cred. Cu cine ține meciul ăsta? Cu ce s-a dat mă bulier, bă, Laure? Cu cine să ținem? Cu Heroic, nu? Se elimine pe Vitality ăștia, nu? Update mare, o să te bangă de pe Miraj cu centimetru. And it's smart from Heroic not to give any fights. They're very disciplined in this post plan. It's just Nikodas, and he's got plenty of cover. So he can take some of these jewels, hide in behind it, put pressure on Vitality and run that clock down. Kicks out and Nert's taking kills between them. Not that there is a nice shot here for Spinks. There's not enough time to win this round. And he'll take a couple of digs on the way out, but it's 2-1 Heroic. Sure, not Come on, you Heroic. damage, but obviously it's going to hurt. You're going to have to go back to Să mai zic de Mezi? in the next round for Vitality. Spinks is hoping an AK-47 or something gets blown towards him. Fiecare 0 cu 3 acum sau te lămuri că e un jucător bun? Cei din lower bracket pot câștiga competiția. Băi, fiți atenți. La Counter nu există niciodată ca echipele din lower bracket să nu poată câștiga competiția. Nu a existat niciodată chestia asta. Înțelegeți? Nu a existat. Toate competițiile care sunt, în momentul în care pici în lower bracket, poți câștiga concursul. Că altfel nu are sens să te mai joci. Înțelegi? De-aia se numește double elimination. Că ești eliminat, dacă atât din cât nu ești eliminat, tu te joci pentru premii. Că nu se joacă de obicei pentru locurile 3-4 finala mică și de-astea. Nu e format ăsta nicăieri. Adică s-au prins că nu se uită lumea la finala mică și nu mai fac cu finala mică. Dacă atât din cât NAVI acum câștigă tot, câștigă concursul. Vitality la fel, sunt în aceeași situație ca NAVI aseară. Deci meciul pe care l-au jucat NAVI aseară e meciul pe care îl joacă Vitality, e aceeași fază. Practic Vitality a mai jucat un singur meci până acum și au bătut TENS, locul 39 mondial. Wow. Da, adevărat, uite, Mouse au câștigat SL Pro League din lower, pe bune. There we go. That's the USP's gone. That's what we all like to see, and we'll get into the Sure, nu mai știu ce format era. Probabil, nu știu. There is no AWP in sight. It will be rifles for everybody. Oricum să vedem ranking-ul, update-ul de ranking săptămâna asta. Dacă se schimbă ceva. Te-ai uitat la FaZe Eternal Fire seara, joacă foarte bine Tuci. Da, mă, e meci greu și cu Eternal Fire. Ce aveți? L-am zis că i-au încis pe FaZe. Vreau să-i bată pe Eternal Fire 2-0 pe FaZe. Au jucat bine rău. Pe Nuke s-a văzut că nu. Ori au avut, nu știu, n-am văzut meciul neapărat pe Nuke, dar ce ai, mă, derby-uri puternice. Trying to use that top gap in the smoking window. Yeah, as we see pretty much every team doing nowadays, just to gather some information. If you spot da, uite, Clown a câștigat Bostonul din lower bracket. Bine, n-au câștigat major așa, că n-am fost cu lower bracket. Au avut 0-2 ceva de genul la Swiss, dar ăla nu e lower bracket, ăla e alt format. La major nu e cu lower bracket, la major și nici aici, adică aici e lower bracket doar în grupă. Odată ce se ajunge în faza de sferturi, nu mai există lower bracket, acolo ai pierdut, te-ai dus. He will fly to Shush and Nerds could do nothing about that, and Vitality looking very strong on this initial A attack. Tesses and Nikodas, well, there's not much left in the round for them. It looks silly. I think they were trying to mess with the timing a little bit. I think they were hoping like smokes would fade, and then Vitality says, okay, the smokes have faded. I-au dominat, poate că nici n-aveau toate lucrurile pregătite, mă. Obviously, that didn't work out whatsoever thanks to the kills from Spinks. He ends with a quad kill in the round. 7-3 start for Spinks. Au păcălit un pic Eternal Fire Anubisu. Oricum cred că o să fie același veto aici, vreți să vă mint? O să fie același veto. Eternal Fire o să aleagă Inferno că e harta lor și o să joace Anubis a doua hartă. Cred că o să fie același veto la Navi, to be honest. Sau poate o să se evite New cu ultima și să joace altă hartă, dar cred că în mare parte e același veto la Navi azi. O să vedem. Ce părere de schimbarea de la FaZe la Twist la Frozen? Frozen e un jucător foarte bun, e o schimbare bună, dar nu e... Adică nu e un downgrade sau ceva, iar long term cred că e un upgrade pentru că Frozen e mai tânăr. Bă, cum adică o să fie un meci greu pentru Navi? O să fie un meci foarte greu pentru Navi. Eternal Fire în primul rând nu sunt proști. Adică Eternal Fire nu sunt proști, adică dacă fac overtime, dublu overtime cu FaZe, e clar că sunt super buni.
E un joc nou, nu se știu atât de multe chestii, nu sunt atât de multe lucruri. E chill, ești bun, adică poți să bată orice pe toată lumea, toate meciurile o să fie grele. Și acum ce vedeți la concursul ăsta, e doar așa o, deci cum să zic eu, o mică scânteie din ce o să se vadă la Major. Păi ferească Dumnezeu ce o să fie la Major. Păi n-aveți idee ce upset-uri o să fie la Major. Doamne, aștept să nu fie NAVI și Gamer Legion și echipele noastre în upset-urile alea, dar... Mi se pare, mișto mi se pare sistemul de la SL Challenger Atlanta, cel cu grupele și primii de avansează la playoff. Da, dar ăla e un sistem cu mai puține echipe. Ăla e un sistem cu 8 echipe. Și aici sunt mai multe echipe. E același sistem ăla, să știi, în mare parte, doar că aici fiind mai multe echipe, de acolo te duci direct în semifinale, aici te duci în... ai și 2 sferturi, nu se joacă 4 sferturi, se joacă doar 2 sferturi, știi, se duc 6 echipe în play-off, acolo se duc 4. Și aici fiind mai multe echipe în grupă, ai lower bracket-ul mai mare, e cam același sistem, nu e mare diferență, doar că e restrâns, să zic. În turneul ăsta s-a dovedit că toată lumea bate pe toată lumea, nu mi se pare că doar în turneul ăsta s-a dovedit chestia asta. Hai că uite, vă dau un exemplu. Nexus i-au bătut pe Big, da? Big mai departe i-au bătut pe Heroic, Heroic pe Astralis, Astralis pe Vitality, adică în timp, vedeți și pe rezultate. După care, uite, Nexus au pierdut 2 best of 1-uri, au bătut ieri Big Academy, adică i-au bătut echipa mare și i-au bătut Academia 2-0, adică înțelegi ce vreau să zic? Poate întâmpla orice în jocul ăsta, depinde de cum pregătești meciul și aș și zice el că și la NAVI problema nu e de pregătire, adică poate a fost un pic de pregătirea jocului sau ceva, dar e vorba strict de mentalul lor, de cât de mult își iau ei confidence. Pentru că îți dai seama că i-au luat un pic spirit de la joacă și le-a scos un pic moralul, probabil. Dar a văzut așa un pic că erau tensionați. Eu zic că astăzi meciul câștigă Ursula aia, to be honest. Adică dacă Ursula îi bagă bine în meci cumva și motivează și face să scape, să uite de presiune și tot, mi se pare că ea poate să le câștige meciul astăzi. Actually, it doesn't even feel like it was a journey. It just happened. It was just something that occurred out of nowhere. Nu am tricou cu NAVI curat, din păcate. Am un singur tricou și el cu semnăturile de la Mihai și nu vreau să-l port. Ăla o să-l înrămez. Ai văzut interviul lui de la Hălțăva lui Blade? Da, am văzut. A spus lucruri, bă, e logic cum ce zice Blade, adică sunt chestii pe care vi le-am zis eu sub altă formă, faptul că, na. O să mai fie momente de-astea în care nu o să fie toți pe aceeași lungime de undă sau nu o să se sincronizeze toți între ei. A zis și el că, na, sunt persoane cu un background diferit și e greu, îți dai seama, e greu până o să fie toți și o să funcționeze toți la fel, da? Trebuie să-i susținem și când pierzi și când câștigi, n-ai ce să faci. Păi da, mă, ieri am zis că nu-l port astăzi, pentru că aveam impresia că mai am încă un tricou. Dar aveam doar tricoul ăla cu semnături și nu-l port ăla cu semnături. Și Ursula mental coach-ulor. Eu zic că astăzi, în afară de pregătire și toate alea, dar gen Ursula eu zic că le câștigă meciul. Dacă îi bagă bine în meci la modul mental, că asta e singura chestie, să joace ca și cum n-ar avea nicio presiune, aia e. Cu siguranță își dorește și super mult, au și dorință foarte mare să joace pe scenă, pentru că gândiți-vă că ei, cum îi spune, data trecută au ratat play-off-ul și i-au bătut Astralis, care Astralis n-aveau echipa aia foc, adică a fost un rezultat sub așteptări la momentul respectiv și probabil na. E un pic de presiune pe ei și dorință, îți dai seama. Dacă vă aduceți aminte colonul ăla de am făcut live în ziua aia 13 ore, că s-a oprit live-ul după 11 ore 55 și am dat drumul la live, dacă vă aduceți aminte, la ultima hartă cu Astralis. Nu știu dacă fix înainte să plec la Antol, nu știu dacă erați pe live, sau poate n-a erați o parte. A zis de Donk. Da, bă, ideea e și care treaba că eu chestiile pe care le-a zis Blade, eu n-am cum să le zic sau să le anticipez, că eu nu știu rusă, adică el ce a zis acolo, eu n-aveam ce să știu ce a strigat Donk la ei, dar aparent îi înjură pe aia pe acolo, le suferă rău, adică o face pe stilul Apex, știi, la modul mult mai rău. Așa am înțeles eu din interviul lui, acum, na.
Și le trage Sphinx ăsta 12 cu 4. Yeah, they had a conversation about the, I would imagine, mentality and focus after that last game, after they lost against Ents, but now Heroic is going to bear a lot of the brunt of it. This is Vitality taking out some anger, and if you had any concerns about Sphinx... Da, Navi dacă nu joacă presiune poate să bată orice echipă, dar momentan nu sunt obișnuiți. Adică, bă, ideea e că ei fiind cam constant underdog pe peste tot, nu sunt obișnuiți să joace așa. Dar trebuie să se obișnuiască, n-ai ce să faci. O să repet, încă sunt într-o perioadă de adaptare cu tot ce se întâmplă. Adică ați văzut și voi că Wonderful are meciuri în care îi aruncă, dar și meciuri în care nu e foc, știi? Pentru că nu are atât multă experiență la nivelul ăsta. Dar ușor, ușor. O să mai fie, adică o să fie așa gen drumul lor. O să mai aibă picuri de astea în care o să se bată pe toată lumea, o să mai și pierdă niște meciuri, o să mai crească, o să mai na. E clar, tot zic că din punctul de vedere la ce nivel au, sau ce puțin la ce nivel au arătat la Blast, ar trebui să-i bată și pe Eternal Fire și pe următorii Complexity sau Falcons, cine câștigă din meciul ăla, deci eu zic că tot ar trebui să-i bată, dar e posibil să pierdă și cu oricare dintre astea. Depinde de ei. It's 5 rounds in a row for Vitality, and Heroic in these 5 rounds haven't really got a chance to do anything at all. Haven't really been able to challenge for the round whatsoever. Haven't been able to get bomb plants. Haven't even really been able to consider the bomb mă întorc într-un minut, bine? It's step one of these rounds that Vitality is destroying them. Xtaz having his 30 seconds on the mic just to talk over things with Vitality. We talked about Saw as a coach. Xtaz is a coach coming into this as well, because he's obviously, you know, been here before with G2 and kind of left and departed G2 with a little bit of a tarnished reputation. But Apex specifically has a ton of faith and confidence in him and loves working with him. And he said, you know, when we've spoken to him, he's basically said, part of my motivation at the moment to win is because I want Xtaz to get the recognition he deserves as a coach. Like, he wants Xtaz to be considered one of the stronger coaches in the scene. Yeah, and it became a sort of one of those knock device situations again, but in the coaching world, when Zonic came in to take Xtaz's spot, you can't really argue against it when you have an opportunity to get Zonic, but obviously Xtaz is a very good coach in his own right and was a welcome back with open arms when the position became available again. And Nerds is down to 52 health after that initial utility barrage. He likes to get himself into this position. He's got under the window many a time. I like this play call from Mezzi as well over in the B-holes. He's pushed up yet again, this time even deeper, because he's just said, well, we just shut you down here. You came here on a Glock round, you came here on a gun round, neither of them got you anything, so I'm going to push up. He can have a fast flank. This is a lot of information, allows Vitality to cheat a fourth defender to the other side of the map. Yeah, and Sphinx and ZywOo in window and jungle. Apex CT spawn. Flamesy in the cubby. Apex got here real quick, and now he's in a really good position because even if those smokes do come in, he's in front of them. But Heroic looking to try and play contact. A lot of noise being made. They've been detected. Kicksands down low. That net gets sent in. Kicksands removed by the rifle of Apex, who gets a second out of his spray, and now shoots from Palace. Does not get one step closer to that bomb site. Heroic are not playing. Un opening de 200 de lire, Jaxy. Da, Alex, dă mesaj pe Instagram. Every choke point, and Vitality are playing them. Some of it's just plain bad luck. Like Nikodas had scoped up. Are un live țeapă cu Simple 10 pe live? Că mereu n-am ce să fac, că totul e penal când vine vorba de astea. ZywOo didn't even throw a flashbang to get the angle, wasn't even concerned, just kind of marched into the angle and scoped up. That could have been an easy opening kill for Cine a venit 2021 avea minim un an de jumate. Da, mă, asta e că Vrei a zis că ei au nevoie de un an ca să câștige. Ei au nevoie de un an. Mersi frumos, Ilea, de un gift. Thanks. Mersi frumos. Mamă, dar heroic ăștia au luat pistoalele anti-eco. Nu, i-au luat la eco. Au luat anti-eco ei și după runda aia de full eco 3-1 și de acolo nu am mai luat nicio rundă, nu? Deci la Katowice nu. Nu se mai merg la Katowice, am aflat astăzi. And if you don't get that push, you don't get Apex so committed to the A bomb site, and Apex isn't able to get that double kill coming up, the players coming up ramp, which means Flamesy is going to go down when he's escaping due to the Molotov. So all those little details. Iulia a zis că nu dă pe Argentina, nu. Iulia oricum n-a dat așa gen de ăștia, n-a aruncat 50 și 100 de membri odată. A dat 10, a dat 20, a mai dat 5, a mai dat, adică la modul. Da. There's just so many factors in that round, but it still ends up dominant for Vitality. De ce nu mai mergi? Că nu pot să fac stream de acolo. Singura soluție era să fac de la hotel sau de la dintr-un studio la o oră de Katowice și n-are sens să mă duc așa, adică prefer să stau acasă liniștit.
Nikita says, nope, I'm coming back with the bomb. So he second guesses the fake, but meanwhile, the rest of his team is working up towards A, and Apex is here, ready and waiting, open arms. Tessus is close up. Oh. Yeah, that's the picked up rifle from Nerds that he saved in the last round, getting taken out immediately. And Heroic are down to just 3 players. Spray in from Spinks. He's looking for a bit more as he pushes up towards the triple stack. He's got the USP out, knowing that player's low, and Shush is taken out of contention. Nikita is making the last după ditch defilaj effort in de this cod numărul 4, 1v2. mersi de He's got the bine bomb venit, site being under Cătălina. wraps, and he can put that bomb down. He even has time to get a better position and upgrade Nu his vezi nici măcar weapon, trebuie să and he trăiești has the experiența de weapon acolo. of Am choice. fost deja și AWP in his am hands. vlogul cu experiența de acolo. Unde era arena full, probabil o să fie exact la fel și anul ăsta. Dacă ar fi să mă duc gen la un eveniment la care să nu pot să fac stream, aici de exemplu la Cologne, care e al doilea cel mai spectaculos și e spectaculos ca arena. Arena în sine e foarte frumoasă în Germania. Bravo, băi, Nico, 2, băi. Uite, vezi ce grele sunt de astea la BO3 versus AWP? E groasă, ești bun. Încep să se veni cu reabrinci la păr? Pana mea, ce dacă nu m-am aranjat părul. Wants to go B after these entries from Kixin, from his in-game leader, and then he tries to fall back to A where they've had some success, and then that gets shut down by Vitality, and he's eventually got to go all the way back to the B bomb site. But once he gets the AWP and he's got this position at Benz, it's so strong, and not enough time for Vitality to be patient about it. It's a big round to win for Heroic for their chances in this half. It reopens the competitive nature of this game. Regele Imogen. Și ne ține pe Mihai acolo atunci. Noi de acasă. Another missed shot from ZywOo. He's had a bit of a nightmare over the last 2 rounds here, ZywOo. Now he's stuck in the underpass, but he's alive, and that's the big difference here. He's got plenty of teammates in Nimic nu se compară cu ce a fost la nou, nimic nu se compară cu atmosfera de la Katowice. Crede-mă. Îți garantez eu că nu se compară. Am fost și la Dreamhack-uri în România, a făcut sau cea, nu se compară. Acolo e altceva, cu sectoare împărțite, cu galerie pe sectoare, cu altfel de chestii. Vine majerul. Pe 14 acum începe rămărău. Striga Apex down. Vezi că sunt bine Vitality aici dacă îi bat pe ăștia. Mamă, e singur ăsta aici. 3 players now grouping up for Heroic, and Kixan is leading that entry path yet again. They don't want to make too much noise. They want Nikodos to come with him, but the shadow. Oh, Mezzi, he's got the aware system going, and it's not going to work out. Kixan takes him out somehow, even though all the advantages were with Mezzi on that hold. Yeah, that shadow lured him into a little bit of a bait, but he didn't want to swing too wide to be exposed to hulls, and that gave Kixan everything. Deci a fost majorul de la Cluj cel mai nașpa. Păi nu cred că a fost full în primul rând ca și audiență și, na, în general în România lumea nu se comportă neapărat cel mai civilizat. Au fost niște probleme și cu parcă a fost și un incident în România cu focul atunci, când bubuia bomba, se dădea cu foc, au fost mai multe discuții pe acolo overall, dar în general se dădea info din public, probleme de-astea. Unii se compară cu Emrio, probabil Emrio, dar doar dacă nu joacă brazilienii, când nu joacă brazilienii, Tamorjana aia n-au nicio treabă, adică de-aia zic, la Katowice e mare. Bine, și la Katowice e oarecum similar, să știți, adică dacă nu joacă public, uite, de exemplu, când au ieșit Virtus Pro la început, când ieșeau, au trebuit să vină ăștia, Pașa, Taz, Neon, să zică pe scenă acolo, bă, uite, noi am ieșit, dar suntem prieteni cu Face, susțineți, știi? Și atunci tot publicul a zis, bă, susținem Face. Dar așa nici aia nu sunt prea foc cu alte echipe, dar au șanse mari însă aia să prindă. Și în Franța a fost frumos, da. A fost frumos, băi, a început lumea, îți dai seama, din ce în ce să crească cultura asta și atunci n-ai, din ce mai frumos. A început din ce în ce mai mult să crească toată cultura asta. Ce-ați face cine 1000 de like-uri? Suntem 2300 de oameni, avem doar 787 de like-uri, dacă vreți și aveți chef. Începe și noi săptămâna cum trebuie. De fanatică de Face mi-aduc aminte, când am fost ce puțin anul respectiv, acum, na. Atunci nu știu că la fără NAVI la major de la Rio n-am văzut, da, tare rău tot ce ai. Tare, crezi că are șanse heroic? Jaxy, crezi că are chance heroic? Ok, mai trebuie. Mi-ai scris, crezi că are chance și mi-ai scris chance în engleză. Oh, ok. Pana mea, de ce nu? 7-5 pistoalele e ok. Uite, în partea alte 8. Deci fiți atenți, îi bat monte pe ăștia, doamne. Îi bat monte pe Cloud9. E 8-4 pentru monte, pe harta lui Cloud9.
Wow. Thanks, Iulia, mersi frumos de încă un gifted. Bă, și-am mai luat, acum am văzut, și-am mai luat Norris. Și-a luat Benny Negrilă și-a luat membru, mersi frumos, cred că eram plecat când ți-ai luat membru, mersi mult de tot. Și cred că Norris a păcălit de la Iulia gifted-ul, cum a păcălit acum Scolz România. A fost 0,9 pe vor asta. Păi da, au avut 4-0 și au putea au 4, nu știu ce să zic. Nu s-a vorbit niciodată să se facă un major în state. Au fost două, dacă a fost Boston Major-ul ăla și League-ul, care a fost singurul major dat live la televizor. Deci au fost două în America, poate chiar mai mult. Două cred că au fost. Sau au fost mai multe, Chad? A fost League-ul, sigur. Atlanta-ul. Te pup, mare, Robert, te pup. Deci League-ul, Atlanta. Bostonul. Și a fost și Columbus, mă. Sau Columbusul a fost de la... Nu, mă, E-League Atlanta, MLG Columbus și... MLG a fost Bostonul? A fost... Cine mai longeviv și la o echipă? Nu mai știu cine, acum cred că Rain. Sau Elij. Nu, e Rain, că Elij a plecat. Columbus, Atlanta și Boston. Nu. Boston nu cred că a fost IEM. E-League a fost Atlanta. Bă, Boston a fost IEM. E-League Boston? Nu, mă, E-League a fost Atlanta, mă, ce aveți? Bă, E-League a fost Atlanta 100%, n-a fost... Yeah, this is a great bounce back performance from Spinks to start things out for Vitality. He was key. Răzvan, nu mai merg la Katowice în moment. Uite, MLG Major Championship Columbus odată, care a fost Major. E-League Atlanta. Am ce dracu, uite, E-League Atlanta 2017, ce vă contrazice, să moară Jana aici, auzi că E-League Boston. Found himself in the common corner, but he's hoping that Tessus is jumping can distract and pull them away and set these dual Berettas up for multiple kills. Yeah, and his smoke. Ok, înseamnă că e și ca mine și ca voi. Au fost două E-League-uri. This action brought to you by Rushley and MC. Da, și apare iasă. E-League. And his Vitality shifting their way over to this B-bomb site now. Flashes at the ready. Boston Major, da, mă, da. For Apex. Ok, League Boston, da, nu știu ce avem pe că Boston a fost IEM. Da, fair. Dar și Atlanta tot E-League a fost. Aș podcast cu Vol cu mine la rămură, să vorbesc cu el să văd, îl întreb. Dacă vrea și poate. Yeah, he is, and here comes the flying pigeons here for Tessus. It's Apex that goes down, felt like an eagle, soared like a pigeon, and now it's ZywOo and Mezzi left in this 2v2. Mezzi chilling at the back of the bench. There's still a lot of time for this, and ZywOo's still in the apartment, so he's hoping he can catch a heroic player making their way across that window, and you would get a free. E bomba prinsă la bancă, ăștia știu și țin amândoi bomba, uite, și Nerds și... They would love heroic to give up one kill and just make this a lot easier on them as it stands. Mezzi is still going to have to cross back into the bomb site to get this plant. ZywOo's going to drop down to help him do it with the P250. Keep an eye and make sure nobody's running out. Nade could be great. Oh, it's nice. Nerds down to 59 HP and plant. Faked for the moment to try and draw them out. Ooh, Mezzi, nice shot, tries to flick back, but doesn't do it, and now you're up against one of the scariest clutchers in the game. It's ZywOo versus Nerds. ZywOo's being spotted first, but even though you do the initial damage, ZywOo's still gonna take you out. ZywOo's gonna take you out, and Apex gonna talk the Super Apex ăsta acum la duelul ăsta și că l-a câștigat el, dacă era el sau Orejanei, pleca mâna. Apex. Atât pe gelui s-a organizat Major în România? Probabil, da. Dicte știu eu, au făcut producția la cred. Ei cu Dreamer, cum ar veni. Ce frezat e zivul? Da, mă, ce ai? Rizul lui. De ce nu mai mergi la Kato? Că nu am cum să fac live de acolo, de la eveniment. Și nu mă interesează să fac de acolo la în hotel și la eveniment am mai fost odată. Adică dacă ar fi să mă duc gen doar să mă duc la eveniment, m-aș duce la într-o țară în care n-am mai fost. La Katowice, în afară de așa nu prea ai ce să faci acolo în afară de eveniment. Iar la eveniment am fost. Și nu-mi ziceți că e și Comic-Conul acolo, că să moară Jean, am fost la 100 de dale de gaming. Nu e ca și cum. Now Shush getting close towards ramp, but Spinks has taken his teammate out, and Shush feels comfortable swinging for that trade, but he's got to worry about Palace. So he gets eyes on that immediately.
Care e legătura între PGL și România? Păi PGL e firmă românească. Care e legătura? PGL există în 2002, 2000. Fac producție de până 2009, 2008, 2000, ceva de genul, pe acolo 2010 au apărut primele streamuri în România. Și au început cu producție în România și au început să facă și concursuri în afară. Sunt printre primii care au făcut chestia asta și au fost și tot timpul cei mai inovativi. Lumea are o impresie proastă de PGL acum, că au fost problemele astea cu Challenger modul, că au mai avut ei probleme cu audio-urile pe la anumite evenimente, dar overall PGL au adus super multe inovații. De fiecare dată au venit cu niște chestii savante rău de tot, cu holograme, cu căcaturi, adică au inovat super mult de-a lungul timpului față de multe alte. Asta în condiții în care n-am niciun motiv să-i laud că nu mi-au făcut vreo reducere ceva la drepturi, adică am cumpărat drepturile mult mai scump decât de exemplu la Blast, dar de-a lungul timpului, în cei care sunteți și urmăriți așa, PGL-ul chiar au inovat foarte mult. Sfara ce pot să fac acolo sau ce să mă aștept acolo la Katowice, mă refer? Nu merge, e un oraș destul de mic, s-a mai dezvoltat din ce am înțeles. Eu data trecută când am fost la un local ăsta care avea 100 de tipuri de bere diferite și nu prea ai ce să vezi în afară de eveniment în orașul respectiv. De ce nu deține major în România? Iar intrăm în discuția în care nu o să plătiți 100-200 de euro pe un bilet la Major. Cred că dacă luăm toți oamenii, adică, în primul rând, nu știu, dau un exemplu, uite, un eveniment pur gaming în România e Bucharest Gaming Week. Oamenii aia care vin la Bucharest Gaming Week vin pentru mult mai mulți youtuberi. Da, dau un exemplu. Acolo trebuie să vină lumea doar pentru Counter. Gândiți-vă că o sală, ar trebui să umplem o sală în România cu 10-15 mii de oameni, da, care să plătească bilet în condițiile în care noi nu suntem 10-15 mii de oameni, abia suntem dacă joacă. Adică am fost peste 10.000 de oameni o dată de 2 ori pe stream. Da, la meciuri de Counter. Și atunci, cum faci? Că nu se dea biletele. Ce faci? Dai 1000-2000 de bilete? Păi ești în pierdere, mâncați și gurata. Nu pot să zic cât costă drepturile. O să vă zic când o să se ducă evenimentele. The fire will spread, and Tessus and Nikodos, alongside Nerds, are held out of this bomb site. They're trying their best to stay in this one, but Nerds is decapitated inside of the connector, and Mezi makes sure that that is quick. Tessus and Nikodos so far removed. Dacă mai mulți români, eu zic că ar veni. Dacă și cu parcă, și cu dacă, și cu dale, și cu dale. Să mai fie nevoie să mai treacă niște ani, să mai crească un pic economia, să mai, adică, na. Să fie mai mulți oameni. Să joci în PGL pe CS16, erai boss în cartier. Erai pe dracu boss în cartier. Costa 30 de lei să joci în PGL. Toată lumea putea joci în PGL. Erai șmecher dacă jucai în divizia A, în divizia B acolo. Așa joci în PGL pe orice. Ne strângeam 5 băieți, dădeam 30 de lei de fiecare și ca un PGL. Care era șmecheria? Am văzut interviu cu Biță care a zis că a fost comandator la PGL, nu știu dacă e true sau știe. Da, gen, cred că de mult înainte să facă ei producție a avut treabă cu PGL-ul. Adică înainte să înceapă ei să facă producție și când poate doar organizau niște concursuri mai mici. Ei s-a dezvoltat foarte mult după. Adică singurul major, da, dacă se mai face o dată pandemie și se face major fără public, să zici că da, ok, chem echipele și le faci aici ca, na, fiind țara mai ieftină, probabil ai locații mai ieftine și așa, dar nu ai atât de multe loc, adică nu ai unde să faci, adică n-ai decât BT Arena-ul atât ca locație potrivită în România și în unde s-a făcut la evenimentul ăla la Oradea, alea singurele două săli de-astea care există în România și care pot susține genul ăsta de eveniment. În rest nu ai locații. București n-ai o locație, în București n-ai unde să faci. Mai ai unde efectiv. Decât în aer liber să faci, nu știu, pe Arcul de Triunf. Poate, da. În serios. Hai mă, terminați-vă cu sala Palatului, ești nebun. La sala Palatului cântă Ștefan Bănică, ești nebun. Ați văzut cum arată sălile astea față de sala Palatului? Aia nu e sală pentru evenimente de e-sports. Facem un IOR? Unde facem? Bine, în ipoteza în care facem, îți dai seama. Atenție! Peaks, he went for multiple peaks in the same position, and Nikodos steps up when Heroic need it most. Yeah, letting the op dictate the action. Really well done from Nikodos, being patient throughout that round, being smoked off, being naded back, losing teammates, biding his time and waiting for his moment. Și arenele mă mici, mă, cât în cap în arene, 5.000 de oameni, cât în cap în arene, mici. Trebuie să ai ceva, 10-15.000 de locuri, ceva de genul.
Adică trebuie să ai ceva, să dai, nu știu, să dai, să zicem, minim 10.000 de bilete, cu vreo 200 de euro biletul ca să fie ok, știi? Adică comparați cu Brazilia, unde s-au pus biletele și abia prins lumea, ca idee, adică la astea le fac test de doping sau au făcut la niște concursuri, dar nu se fac constant. Sunt mulți oricum care bagă iarbă și de astea gen, adică să fie mai chill. Sunt mai multe, depinde de... Na. Uite, în Arabia, de exemplu, acolo, na, când se fac alea în Abu Dhabi și în toate alea, acolo n-ai voie cu nimic și atunci aia... Nici că tot mai trag pe lângă, nu? Da, mă, singurele locații în România unde se pot face evenimente sunt BT Arena de la Cluj și aia de la Oradea, sala aia nouă, care e și mai rău de tot. Dar în rest n-ai unde să faci. Are luat 3500. Mă, n-ai, trebuie să ai ceva 10.000 plus. Da, la Nexus pa mâncap 10.000 de oameni, da. They're still on top of it with players, and it's still going their way. Nikodos is moving in, cutting through this attack, and suddenly just Flamesy left in a 1v3 as Mezzi's in the ground. And Flamesy can do nothing about it. Tessis locks in a headshot, and Heroic are surviving rounds despite losing map control. Se numește Arena, BT Arena, ce vrei zic? Arena aceea de la Cluj, de lângă stadionul Cluj, se numește Arena. Arena ți are 51.000 de locuri, e în aer liber. Cât încapă Lanxess Arena? 35.000, da, dar nu cred că e toată deschisă. Că și la Katowice Arena e mai mare, dar ei nu fac cumva, taie arena în jumate, ceva de genul. Mie nu m-ar deranja ca idee. Dar am nicio treabă. Trage acoperișul pe național, știți de câte ori s-a tras acoperișul pe național? N-ar fi spus, bă, n-aș fi spus la niciun parteneriat care e ok. Nu există, n-am nicio rușine în a face reclamă, mi se pare și mecheros să face reclamă. Chiar mi se pare marfă, mi se pare un achievement să colaborez cu cineva, adică... Asta cu făcut o reclamă a ajuns un lucru nașpa pentru că au fost multe căcaturi de-astea, de țepe, de bongo-uri, de dalea, dar nu mi se pare o loce, centrări dai nord. Atenție, 10-8. Atenție, 10-8. Come on, you heroic. Da, mă, n-am mai tras acoperișul din, nu știu dacă din 2010, dar s-a tras o singură dată acoperișul. N-ai mă cum să faci, un frate, terminați-vă, nu există în România. Și la Cluj, dar mă rog, Cluj e singurul în care ai putea să faci cumva, că e central acolo, dar... Na, aia poți face în top de clar că ai putea să faci un eveniment acolo, dar e doar acolo atât. PGL ca și organizație este românească, adică CEO este... Bă frate, PGL sunt o firmă din România de români, probabil au mai angajat și străini, poate, nu garantez, dar sunt români, nu? Na, e firmă, au sediu în Pipera. Dacă căutați pe internet PGL Studios sau ce ai găsit, au sediu în Pipera, nu puteți să ajungeți acolo, că e cu barieră, dar... Na. România asta era graperile, pe bune. And Heroic have got everything they could possibly want, including that AWP. It's been so good to watch. Hai că nu mai visați la astea. Singurele care s-ar putea face, dacă ar fi să se mai facă vreodată ceva, ar putea să facă acolo la Cluj un challenger de ăla, știi, atât. Dar nu vă gândiți la alte evenimente sau cea, că nu avem cum să aducem, adică la Major avantajul e, uite, cum e Parisul, de exemplu, e și destinație turistică și vin mulți gen și mai vizitezi Parisul, mai alea. La noi nu ne marketăm așa bine țara, noi ne înjurăm țara, noi nu ne lăudăm țara, deși avem o țară foarte frumoasă, știi? Și avem lucruri de vizitat, dar noi nu ne marketăm foarte bine țara. Pe marketing suntem jale pe parte de... Sunt atâtea locații mari în România, le găsești random pe TikTok așa, cu greu, adică... Na, e foarte greu să aduci atâția străini. Dar nu trebuie de la zero doar pentru gaming, că arena aia de la Oradea, de exemplu, nu e făcută doar pentru gaming, sau aia de la Cluj, nu sunt făcute doar pentru gaming. Sunt arene care pot găzdui tot felul de evenimente, pentru că sunt gândite și să poți să faci un stream de acolo, să transmiți un de la NASA cu cablul de alea prin televiziune, să ai tot ce ai nevoie. Ce se face meciul la Brașov, vrei să nu mai ajungă ea la meciuri, ești nebun. Faci un accident pe Valea Oltului, te-ai dus, pe Valea Prahovei te-ai dus. Come on, you heroic!
Throw that flash up to stairs. They know exactly where he is, and with limited time now, Mezzi's Crezi că dacă ieșea bine la Cluj nu-l făceau sau ceva? Ce aveți? Dacă era să fie profitabil și să vină lumea și să se vândă bilete sau ceva, îl făceau, dar e business până la urmă, adică oricum sunt mulți care pierd bani în e-sports, că na, nu toată lumea știe să gestioneze bine investițiile și un sport la început, să zic așa, adică nu au aceeași experiență ca la fotbal, unde deja după ani de zile cam știu care sunt cheltuielile, care sunt, na. Bă, dar nu ai cum să organizezi concursuri pe Național Arena. Singurul motiv pentru care s-a făcut IAE pe Național Arena a fost că sala aia sau stadionul ăla sau arena unde se făcea în America a fost renovări. Iar PGL-ul, fiind una dintre echipele de producție, că au fost mai multe echipe de producție, au oferit soluția asta, n-a se face în România. Oricum s-a făcut fără public, dar nu luați în calcul la Counter cel puțin, că nu s-a ajuns în punctul în care se face un eveniment cu atât de mulți spectatori, că nu o să vină atât de multă lume. Mă rog, nu mai zic că suntem 2800 de oameni, avem 1100 de like-uri, nu se dau 2000, nici măcar nu sunt 2800 de oameni care să aprecieze competițiile. Sau, mă rog, poate nu mă apreciază pe mine, nu știu, dar altfel nu văd de ce nu se uită pe stream oficial. Și noi vorbim de major-uri. Dar la nu s-a putut face pe ele, turneu tier 2, tier 3. Au venit maxim 10 jucători tier 2 acolo, adică au fost... Mă rog, au fost și câțiva care au fost pe la tier 1. Au fost mai mulți jucători tier 2, acum asta s-a realizat, au fost mai mulți jucători tier 2. Iar ESF oricum e o chestie, din câte am înțeles, overall mai mult politic așa, adică n-are treabă. S-au făcut în niște zone, eu cel puțin că am fost în Coreea și în alea doar în Taiwan a fost cu public. În Coreea au fost 100 de oameni la finala din Coreea. În Taiwan, într-adevăr, s-a făcut pe stadion, dar acolo era un joc super popular la ei și au venit mulți, dar pentru Counter n-a fost așa foc. Adică au venit mulți pe stadion, dar doar pentru un anumit joc, nu știu exact care. LOL poate sau altceva, ce era popular în Taiwan. În Iași a fost public, să mor, în Iași a fost public. Adică ce puțin când a jucat România, au fost ceva oameni. Și era și cald rău, adică na. Da, mă, dar nu poți să te bazezi pe faptul că dacă faci un major, dacă ai avea... Și oricum majorul acum, din ce am văzut, vedeți care... Adică au făcut în Danemarca, unde 100% o să fie foc rău la CS2 și unde, na, probabil o să aibă și un profit foarte mare, că Danemarca e scump totul. E foarte scumpă țara și automat o să fie niște return-uri și niște investiții mari, dar și niște return-uri pe măsură, după care se duc în zona din China, unde n-au fost niciodată, poate următorul major să fie în Arabia. N-ai de unde să știi. The trifecta of death, the deathly hollows coming through in towards this A bomb site, and they're gonna hop on down. It's ZywYY that first kill. Any more to be seen here for Vitality? There absolutely is. It's Spinks on the double headshot. Nikudos and Nert's gone, and Heroic's defense have finally been broken open on this A bomb site. Yeah, this is really nice. Mezzi coming in for a flank as well. Tessis, you've got a time limit on how much longer you have in this world. Sitting at the edge of smoke, and Vitality now, after all the contact, they know the rotation will be here, so they're going to slow play it. Wait for the smokes to clear, wait so that they can play the trade game. Tessis just dropping further back. Kicksan's worried about a flank coming in behind. Ce ai mă, 10 euro costă doză de cola în Danemarca. Ați văzut ce vorbea acolo la pe Twitter? Ați văzut? Nu știu dacă ați observat. Vorbea că o mașină pe care și-o dorește el costă 50.000 în Danemarca și dacă se duce nu știu în ce țară lângă, nu știu, Norvegia sau așa, costă... Vitality had a 4v2, suddenly it's back to a 2v2, and the bomb isn't down, another kill in, and suddenly it's a clutch for ZywYY, who so often pulls Vitality out of the deepest of holes and has to do it yet again. We haven't had to say his name a whole lot in this game, ZywYY. It's been mostly Spinks and Flames. This is where they absolutely need him. It's going to be a fight. ZywYY looking towards CT. Oh, ce le faci, Kixan? Atenție mare că e greu de jucat sub presiune. Vitality e greu sub presiune. E greu sub presiune. Atenție mare, ești de bun. Uitați-vă ce face presiunea pe Vitality. Se chinuie cu Heroic. Atenție mare, rău de tot. 2 la 4 ăsta. Where's the bomb plant? Just passive crossfires. Perfectly played from Heroic. Let's go, boys.
He's got some words from. Păi da, asta zicea că, nu mai știu, o să mă uit la lui, că zicea că în Danemarca gen cumva vrea să-și ia el nu știu ce mașină și l-ar costa 55.000 și dacă s-ar duce o oră și ar ieși din țară ar da 20.000, ceva de genul pe aia. Vezi că taxele foarte... Adică eu când am fost în Danemarca n-am văzut decât mașini de alea cu motor 08, 09, 10, pe restul te aruncă în aer, din câte am înțeles. Ai văzut testul făcut de frequency când te roști mergi prin apă din T-spawn când nici la ce test ca te presurile semnifiant chiar dacă ești în T-spawn? N-am văzut, dar interesant. Bă, spune testele astea că o să repare chestii. Taxa de matriculare mare la revânzare se recuperează? Am văzut o fată care trece în Danemarca și a zis că lumea merge pe bicicletă și așteaptă aproape de 2 ori mașina în taxe când o cumperi nouă. Păi da, mă, că altfel n-ai, mureau ei acolo, îți dai seama, n-aveau loc. Așa am promovat cultura asta de biciclete și se merge pe bicicletă. Dar bine, mă, n-ai cum să faci asta la noi, că se fură bicicletele, să moară frații mei. Hai bă, să fii seriși că nu se poate face asta, că se fură lumea bicicletele, ai nebunit la cap. Păi dacă nu toți biciclete și merge cu bicicletele până în oraș, păi a doua zi nu mai avem jumate biciclete, ești nebun la cap, fac ăștia avioane din ele. Ce aveți? Calmați-vă un pic cu bicicletele aici de bun, că e mișto să mergi pe biciclete, dar ți le iau băieții la noi ce-i? Crezi că se bagă mără 15? Nu, e ok așa cum e mără 12. Lasă că n-avem drumuri cât de-alea, dar ce aveți? A doua zi ți-o vezi pe OLX pe bune. Mi-am luat bicicleta a doua zi, bă, dar nu-ți la ea ce-ai. Fac ăștia șasiu din biciclete la mașină. E peste tot cum e în București? Păi mă reportez și eu la ce cunosc băiatul, că aici stau ce vrei. Nu lua ca și cum, mamă ce șmecher sunt eu că stau în București, că nu e șmecherie, așa s-a nimerit, na. Poate vrea să fie un alt oraș, n-am treabă. Mi se pare că sunt foarte multe, adică orașul București nu mi se pare un oraș foarte, foarte frumos. Mi se pare un oraș mișto ca oportunități, dar nu mi se pare neapărat un oraș frumos. Sunt alte orașe frumoase ca idee. Dar... vorbeam așa de ce cunoști eu, ce vrei să... Oh, bravo, bă, Imogene. He sees the second player. This time it's ZYYY around that corner. And Nikodos is looking to drag them one step closer, but it's ZYYY. He is inevitable in these kind of rounds. When you need him the most, he gets a double headshot out of ramp. A 4v3, now 3v3, thanks to that pop-up on the ticket. Punches the ticket of ZYYY, and Nerds drops back down behind cover. Yeah, but ZYWU's done great work. That's a stunning second kill on the shush inside the bomb site, and the scaling is slow. Kixin still being kept honest at the B bomb site. Another frag for Vitality, and this one has to be a win. Kixin and Tessa sweeping back up, but it's Apex that's gone down. Catwalk. We just said this needed to be a win. Well, Kixin could deny that bomb plan, and he doesn't do it. He doesn't get that kill, but Mamă, ce le faceți heroic! Clean up from Tessa. It's map point for heroic. S-a lăsat cu de-alea grele, bă! S-a lăsat cu de-alea grele! A dat drumul Nerds la vorbele alea lui! Mamă, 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 mamă! Aoleu! S-a lăsat cu alea rele, băi! Mamă, ce le faci, Nerds? Faci spectacol! A crescut în ochii mei, gata, a crescut în ochii mei, ești nebun, a crescut în ochii mei. Mersi frumos, Adrian Ionuț de follow, Tommy East Biker, Cătălin Rotariu, bine v-am găsit. Dacă vreți să susțineți live-ul ăsta într-un mod gratuit, o puteți face cu un like, dacă vreți, poate cu un share, dacă vreți să puneți live-ul pe story, poate că nu se joace, uite meciul următor că nu se joace Gamer Legion, unde avem un jucător român. Dacă nu vă invit să dați un like, e gratuit, vă iau o secundă și chiar aștept super mult stream-ul. Super, super mult, dacă doriți, nu e obligatoriu. Te uiți la Caton 1. And that is the question for Apex. He's had Xtaz have his say. They've hit the A bomb site in a multitude of different ways. They've had varying levels of success. They've had 4-on-2s, they've had 3-on-2s, they've had the bomb site in their control, and they've lost it all. You can't have a whole lot of confidence in your hit right now if you're Vitality. And here comes that mid play. Flames and ZYYY sort of debating what they want to do, and Flamesy's actually taking damage from that grenade around the corner. I feel like Kixin hasn't gotten any love this half at the B bomb site. He's been able to rotate over and be effective, but nothing headed directly at him. Oh, fumbled the run boost. This is not ZYYY and Flamesy's A game today at all. Cannot get around the corner. Here they go.
Second attempt to get this run boost going. Flash this time sets them up to get Flamesy behind those top mid boxes. In the meantime, it has been Apex to open up this round with a kill on Shush. Yeah, they needed it. Alleviate some of the pressure and Khan. Nerds is holding down the A bomb site all on his own. This will be an eventual split up towards A yet again. A finishing move at the A bomb site. Tessus and Nerds to defend. And this time the op of Nikonos won't even be involved in the action. And they're walking through connector. A split for Vitality to push 11 rounds. Nerds over towards Ticket had a lot of mean words as he got some mean shots to go along with it. Haide, bă. Oh, dar mai are de avantaj Vitality ăștia, bă. Ce face Apex, bă? Now he's burning. Now he has to change position, and Messi takes him out of the round. Look how worried Vitality is. So cautious. They've lost so many rounds with these kinds of advantages, and because the money's been brought a little bit low for Heroic, they're just going to bail out and call a save. Nerds is going to need to drop in the next round. Alexandru, eu nu fac casting la meciuri pentru că foarte voisitor să comentezi atât de mult. Nu știu, băieții ăștia la pare evenimente comentează un best of 3, 2 maxim, ceva de genul. E foarte greu să comentezi atât. Asta odată și doi, mi se pare că ei fiind doi comentează foarte, foarte bine. Adică eu simt nevoia să adaug chestii peste ei. Adică eu vorbesc cu voi, mai aud ce zic ei, vă mai explic niște chestii, vă mai zic lucruri. Mi se pare că e mai util așa decât doar ca și comenta meciul și n-aș mai avea poate energia, poate nu mi-ar mai veni anumite idei. Chestii în general, în engleză, o fac foarte, foarte bine. Adică au foarte multă experiență și sunt și bine pregătiți pentru meciuri. Adică na, ei vin, auzim care comentează două meciuri și atât. Nici nu știu sincer asta câte meciuri comentează. Yeah, it was Spinks have 15 Atletico, kills marele in the bulan. second half. Now he's got 19 as we're heading into the last round of regulation. Scor corect 2 nu trebuie să fie, da. Good frag from Apex and then plenty of time to handle Nerds inside the bomb site. That time there's no reinforcements, no support cu NAVI. Nu l-am găsit. L-am găsit pe ăla de la Mihai de mi l-a dus cu semnături, dar so here we go into the last round of regulation here in Mirage. It's either overtime or a devastating map loss for Vitality. Trebuia și nu trebuia. Regulamentar e corect anulat. Că l-a blocat un pic pe ăsta. Dar în același timp și la Jud mi s-a părut penalty full. Adică full penalty la Jud, sincer. Full penalty. Dar cred că n-a dat, că probabil a văzut, a zis bă, am dat acolo așa, bam bam bam, probabil de-aia n-a dat penalty-ul. Cum o 2-1 pentru Atletic, ce ai? Ca nimic Atletic, meciul ăla. Kixan hasn't had to do anything on the initial B hold. He's been good on rotations, but now has to step up inside of the site. And Apex has dived down to the van. It's a kill from Kixan. He'll drop away, and Tessus at top middle gets Messi. It's suddenly Vitality down to just 2 players, and this map might fall out of their fingers. Yeah, but you've got your 2 strongest performing players in this map still alive in this 2-on-3. You've got the bomb planted. You've got time to reposition as well. Smoke to cover some of these changes, these movements. And Flamesy's looking back at short. Tessa's taking his time to come in on this retake. Oh, they don't know. Heroic want to be perfect here. They want to be absolutely perfect. And you're right, Vitality don't seem like they're in great positions here to hold this. They're looking for fights. And Spinks is 1-1, but he's worried about getting pushed from 2 sides. And there's just too much to worry about, so it has to be Flamesy. A 1v1. Try and force overtime. Oh, Of course he has. Vitality bring us to the bonus rounds. 12-12. Joacă Navi azi, da. Spinks and Flamesy looked really joacă și Game Legend și Navi. when those smokes were up. They didn't know exactly where to position. Good 1v2 from Flamesy, set up by Spinks, but all started with these kills in middle. Oh, that's so sick from Flames to be able to pull off this clutch inside the site. Vitality sigh a deep breath of relief. Ai. Because that is a huge round to win, and it gives life back to them again. Heroic, though, this becomes so much more difficult for them. They've got to do it all over again. Oh, nice shot from ZywYY. Now would be a great time to have him take over the game. Your teammates, Spinks and Flames, have gotten you even Apex with some impact kills. It's time for ZywYY to bring it home. I think this is the first time we've seen him with an op on this T side. Been playing with the AK-47 for most of it in regulation. Cum mă, Danemarca e scumpă rău. Nu, n-am tricou cu Navi azi. Dacă bat astăzi, am mâine. Da, astăzi n-am.
Am unul cu semnături, dar nu pot să-l por pe ăla, că dacă îl spăl după... Da. Și nu mai mergi la Kato pentru că nu pot face stream de la eveniment. Adică era o opțiune, dar... N-are sens. Adică n-are sens. N-au avut... N-ai cum să plătești vreodată așa ceva, adică... Cred că ar fi costat 30.000 de euro să fac de acolo. Bravo. 3 zile, adică ceva exorbitant, fără sens. Asta ai zis și ieri? Așa e, vă duc cu zăhărelul. Că nu vreau să port tricou cu Navi, că nu mai țin cu ei, gata. Deși ratez oportunitatea să mergi la Kato pentru... Am mai fost la Kato odată, ce oportunitate să merg la Kato? La banii tăi 30.000 să maculatură? Da, păi... Ei nu dau 30.000 să fac 3 zile de stream. Mă rog, nu trebuia să dau eu, că nu eu am venit cu ideea asta. Dacă era după mine, nici nu luam în calcul să merg la Kato. Că oportunitatea și discuția a plecat de la faptul, hei, vrem să mergi acolo să faci stream, îți plătim noi cazare, transport și zic, ok, fie 2 săptămâni, nu mai poți să faci stream de acolo, ok, nu mai vin. E simplu, adică. Că simplu dat tricouri prin România, nu, pe shop-ul de la Navi. N-ai cum să găsești, să găsești și dacă sunt originale neapărat. Apex might get a second chance here. Swinging out is Nerds. It's one kill over the top of that smoke, but Apex. Ce trebuie din Danemarca? Nimic. Vorbeam de Danemarca în general, de nu neapărat de că îmi trebuie cea de acolo. Si frunzile de încă give that thanks. Deci ce sunt trecuți în spate? Sunt jucători care au câștigat, cred că, concursul, mă. Cred că sunt toate echipele care au câștigat concursul. Cred. Holding his breath the whole time. Mezzi's up a ramp, but ZywOo and Apex can't reach him. Fantastic that the utility was able to get NicoDawes out of the round. Nu vreau nimic de la major din Danemarca, nu. N-ai prea ce să-mi iei de la major, adică tricouri cu așa nu mai sunt pinuri și chestii care erau înainte, știi ce zic? Adică singura chestie pe care poți să-mi iei ar fi goodie bag, dar am destule de pe la major-ul, de pe la de-alea, adică nici nu le port, adică ghiozale de-alea penale, știi? De le porți pe bicicletă. Deci pe 11 monte. Iar aruncă monte pe Cloud9. Telenfire joacă bine că Telenfire. E greu meciul azi. Joacă bine. Nu sunt jucătorii care au primit MVP, mă. Ce aveți? E toată echipa cumva. Ce aveți? Cum să primească? Sunt prea mulți ca să fie în primul. Și cum ar putea să primească MVP Starix, care a fost mort, sau Zeus MVP. Nu. Echipele probabil. Mid-tag from Vitality once again. They've been getting this mid control. NicoDawes, ooh, catches that one. Nerds is starting to use this AWP to good effect. He's got another kill from a NicoDawes chiming in the middle. And this time Vitality don't have mid too easily. But they still have kept in numbers even. And Mezzi's pushed out towards Sandwich. So he's got space on the A-bomb side. Flamesy comes up and uses that distraction to take away the Stars player. And Nerds is under pressure now and overrun. Overwhelmed by his countrymen as Flamesy comes through and kicks Sam forced into a 1v2. Yeah, but he's got time. Spinx is picking up the ball at T-spawn. Doesn't have a lot of HP, but he's got a chance if he gets aggressive to try and find one of these 2 kills. Ooh, missed jump. Yeah, that is going to waste a couple of seconds here, and he decides instead of going forward again, he's going to go into the connector. Ce pinuri fizice, nu știu ce să zic de pinuri. Da, pinuri fizice, da, nu știu, nu. Nu o țin neapărat, se pomiștă, nu o țin neapărat la pinurile alea. Spinx knows he has to just focus on the fight instead of the bomb planting. Because there's 2 of them, it's enough, and Vitality take 14. They're now pushing forward into the lead. Yeah, good recovery in this overtime for Vitality after losing that first round. Whatever words Apex had for the team, got them fired up for these last 2. That was much more aggressive. Păi nu trebuie să joace la 1, mă, meciul? S-a terminat. Ah, nu, e pe prima hartă jucată, lol. Au bătut 13-2. Mamă, 2.49 Joel, vai. E crazy asta. Upper bracket semifinal. Ar fi bine să câștige concursul ăsta ESM. Ar da-o cu extatic ăștia după.
before he sends his troops back into battle against Vitality. And we mentioned it just as we came into overtime, Jason, once you're the underdog team and you don't close it in regulation despite having two opportunities, Dacă mai repede, eu avea prima hartă, n-are cum să mai repede. it becomes so much more difficult to close again. And that just makes it all the more Ați s-au făcut ce-ți place ție, nu ce-ți place ție. Heroic's map pick of Mirage trying to eliminate Vitality early from Katowice. Ce prestanță să-l de 10 bă. A pus pe GL postare cu pinuri acum câteva zile. ZywYY with the op on the CT side has Spinks with the secondary sniper. He'll be positioned up towards B. And this might be the perfect spot for Spinks to cleave away with a kill. Oh. And he looks like he's got that opportunity, but a good fast peek around the corner takes the shot out of his op. And it doesn't ring. Yeah, well the question if you're Heroic was that ZywYY? Yeah, that's the other question, right? Do we avoid him? B-bomb site? Do we go elsewhere? And yeah, they don't want to mess with the op at all. They might run into ZywYY. Care bine de sărit pe rotiță. MWHEL up sau down. Adică mouse wheel, doar că prescurtat. Gen, în loc de mouse wheel e M-wheel. Da, up sau down. Bind, mouse wheel up, mouse wheel down. Sus jump. Depinde pe ce vrei. Deci ești hitter Vitality? Mi-aș dori așa să pierde echipa care e locul 1 mondial ca să înțeleagă lumea că nu iau apărarea NAVI și că toate echipele se chinuie cu toate echipele. Din punctul meu de vedere, Vitality ar trebui să spargă pe Heroic ăștia, având în vedere ce echipă au și ce echipă au Heroic ăștia cu echipă cu leftover, ești nebun luat. Adică în mare parte, adică Nicodoz ăsta venit de la tier 2 iar înapoi la tier 1 și uite ce se întâmplă, adică plus că și suferă un pic Apex ăsta și parcă aș vrea să sufere cineva înapoi. Dar așa îmi place de And Mezzi would have to step up with a miraculous haul from under the wood. He's forced into the open by the fire. And somehow, some way, Vitality, despite having all the early positioning, haven't had a single kill in this round. It's the aggression that they brought out in the round. Rating luat vreodată, nu știu, 2 ceva, cred. Ready for it all. First the push in towards Palace from Flames. Oh, knife him. Go for it. Do it to him. Kicks that goes with a double stab. And that'll celebrate. That'll be a celebration, absolutely, with the knife kill. Why do you go for a double stab? I don't think he meant. Why did he do that? Yeah, why would you go for that? Păi, bă, ce, vezi? Asta înseamnă că nu sunt jucători chesteri. Dacă îl nimerești fix din spate, îi dai cu click 1 o singură bucată. Cred. Parcă așa e. Resi frumos, Iulia, de încă un gifted. Dă, Iulia, așa, câte unul, câte unul, câte unul, câte unul. 14-14. A single player with that B-bomb side for Vitality, it is Mezzi. Da, e normal să țin cu NAVI, nu neapărat că îl cunosc pe ei mei. E normal să țin cu NAVI că avem un jucător la o echipă care e locul 3 mondial în momentul de față și trebuie susținută indiferent de rezultat. Nu știu de unde și până unde. Și dacă e ok, sunt prieten cu el, fair, dar și dacă nu, adică... And fortunate to be alive. Oh, Spinks. Oh, it's so awkward. He goes down in the underpass. Kicks that takes him out. Spinks run out of ammo. Did he SWAT team out the window? Did he just jump out and go for the battle? Yeah, he went for the full mental play, and now Mezzi looking back towards the bomb carrier. He's detected it, but he doesn't land the shots. And now Nerds comes in. Nikodov follows up, and once again, Heroic are back, looking to fight for map point. Apex slipping out. He denies the bomb plant. What a huge play from the in-game leader of Vitality. And he might just get another one here. Apex swinging out, but it's the apartment peak from Kixan that's put Flamesy into the 1v2, looking to grab map point himself. It would be Mamă, ce le faceți, Heroic! Am citit interviul lui Blade. Nu știu, părea, nu știu, adică am citit interviul și după am văzut clipul. N-am văzut clipul, am văzut că are clipul 8 minute și din ce am citit acolo părea mult mai puțin. Spinks jumping out window is a head scratcher, and I wonder if there was some kind of a call to be aggressive. I think he's trying to get involved in the fight that Flames is taking from Con, but at the same time, Mezzi here is getting pushed and sucked towards Catwalk to help his teammates in middle. It ends up being out of position and just exposed to one of two angles. Has to commit to the Halls fight and take it down from Catwalk, and that defense crumbled so fast. Bă, ce se întâmplă, Doamne, aici, bă?
De când merg streamer la Navi, nu știu ca un Navi streamer și nu văd de ce m-ar lua pe mine. Anubis aleasă de Vitality și Vertigo ultima. Mamă, e bun veto după pentru Vitality. Bine, văd că și Heroic ăștia au 67% pe i-au bătut pe G2, pe Big, pe, mă rog, a pierdut cu Cloud9, dar așa, dar vedem. Nu prea mai contează. Iar pe Vertigo au doar cu Big. And Shush has dropped on the ground. Vitality looking to try and force another overtime, and there was flurry of kills coming through here for Heroic. Moho, bă, ce-ai faci, Nerds? Nu Sphinx l-ai băgat la balamuc! And Heroic have absolutely done this. Let's go, Heroic! Let's go, Heroic! No one knew what this team was going to be capable of. Let's go, Heroic! Chiar eu zic că merită 2000 de like-uri această Vitality la o hartă de eliminare. Atenție! E de eliminare, da, pleacă acasă Vitality, practic. Echipa de pe locul întâi, dacă mai pierde o hartă, pleacă fără să câștige un best of 3. Wow, incredibil. E pe video gaming. Ce le faci, Imogene? Mamă, e un băiat care părea 3000 de euro că ia Vitality prima hartă. I'm feeling thank you. Unlucky. Mai pare așa de la tier 1. Lasă, jockey, că pariem noi aruncăm cu 1000 de euro, ești nebun. Bă, era un băiat care a zis să-i fac opening de 200 de așa zi, dacă mi-a dat 200 de euro. Hai să vedem dacă mi-a dat mesaj, dacă nu continui cu 3 de apărări la mine ea. Da, nu pare că... Pana mea, ce vreți? E greu sub presiune, ești nebun? E greu sub presiune la Vitality. E greu să joci cu presiune, deși ăștia chiar au experiență, ce ai? E greu, mâncați-și curata. Dacă pățea n-avea 6 pe toți disband. Da, mă, ce vrei? E greu, frate, e greu sub presiune. Mă rog, oricum poate să-i întoarcă în punctul ăsta, nu vă gândiți, adică joacă Anubis sau 100% pe Anubis Vitality ăștia și doar Cloud9 ăștia l-au luat peste 11 runde, adică joacă bine Anubis. Dar hai să vedem ce se va întâmpla. Că o să înceapă CT pe Anubis și ăștia Heroic, dacă încep bine pe Tero, uite, au jucat cu G2, care G2 sunt strong. Adică nu sunt fraieri și G2 sunt strong pe Anubis. Te pup cum să primul super chat. Te pup, mersi frumos. Bă, deci, dacă mai e băiatul ăla de a zis că vrea să-i fac opening pe cont, să-mi dea mesaj, să-mi zică cum are pe Instagram. Dacă mi-a dat mesaj, dacă nu, oricum eu trebuie să mai fac niște trade pe aici, că am zis că fac și n-am apucat să fac. Dacă să mai faci house tour sau ceva de genul ăsta, o să mai fac studio tour. House tour am făcut toată, s-a mai schimbat mare lucru. Am pus un dulap, nu știu. Real Madrid keep advancing on Kylian Mbappé deals with confidence, but nothing has been signed yet. Fabrizio Romano, formal decision on player side expected soon. E timpul, băi. Și la CS ce? La CS nu e ca la fotbal, dacă joci cu o și ești bine pătrat, se întâmplă surprize? Nu, corect. Pana mea e ușor să fii heroi cu Vitality, ce ai? N-ai nicio presiune. Pierzi, nu pierzi, aia te duci acasă, te-au bătut ăștia, n-are nimic, dar ești Vitality locul 1 mondial, tu vrei să câștigi concursul și te încingă ăștia pe un lower bracket, nu e așa ușor. Hai că mai avem albastră acum. Ce e cu meciul la Enigma de la 16:30? Cred că joacă în competiția aia de băieți, nu? S-au băgat o competiție de băieți. Și am mai jucat odată. Bă, cere Mbappé salariul la mai mare. Ziceți voi că... Zici că vorbiți voi cu Mbappé să mor. Ziceți că așa scriu știrile astea din România și ea de până afară. N-ai de să știi care e adevărul. Dacă zice Fabrizio că avansează Real, e clar că s-au înțeles undeva într-un punct și că mai sunt detalii de pus la punct sau ceva, adică...
Azi știți că dacă ajunge Mbappé la Real Madrid câștigă overall mai mult decât ar câștiga dacă rămâne la PSG acolo unde nu se uită nimeni. Alte avantaje pe care le iei, nu doar salariu sau ceva. Da. Eu înțeleg, adică mi s-a părut cumva de neînțeles că a rămas atunci la PSG, dar când vine președintele pe la tine, când vine Arabia aia și zic te pune președinte și pe aici, îți dai seama, e greu. Hai că nu se uită nimeni. Da, mă, ce e spectacol în Liga acolo. M-a uitat lumea că juca Messi și atât, dar rest, un pic la început cu Neymar, dar rest, hai să fim serioși. N-am auzit pe nimeni să zică, mamă, ce joacă Brest ăștia cu Lyon, incredibil, ce spectacol. Și care începe Drăguțin următorul meci, Doamne ajută, ce am văzut niște de-astea, e un băiat ăsta de a făcut un TikTok în care îl ridică în slăp pe Drăgușin, mă rog, postează chestii despre Drăgușin, dar și foarte bine că îl ridică în slăp. Și zicea că, cum zice, că îl criticau aia pe acolo, pe Romero la că a greșit, că d-alea, că nu știu ce, că, na. Ce zici de meciul Real? Bă, cred că trebuia să bată Real, to be honest. Poate nu cu 1-0, dar trebuia să bată. Arată Atletico a jucat și Alero de tot și cumva au păcălit rezultatul, dar asta este. Oricum a făcut egal și Girona, nu e o tragedie. Important dacă mai meci direct cu Girona, care joacă tot acasă pe Bernabeu, deci ăla e important cu Girona. N-am urmărit, n-am știut ce a făcut Romero, sincer. Mbappé dacă vine la Real trebuie să vină capul în jos, pentru că să fie unul în plus în acel vestiar. Da, mă, logic, îl iau băieții direct, ce ai, crezi că... Sau poate să vină ca Jude, care, uite, acum e probabil unul dintre cei mai importanti jucători. Depinde de el, da, asta, îți dai seama. Te pup, Răzvan, bine ai venit. Mă, uite câte astea mova, bă. Oricum trebuie un atacant central la Real și trebuie să plece unul dintre Rodrigo sau... Că nu... Sau mă rog, poate să joace sistemul ăsta în continuare, 4-1-2. Adică ce au jucat și până acum, știi, să joace gen... Să aibă libertate amândoi. Și să intre în locul lui Rodrigo. Dar tot zic că ar trebui un atacant mai să fie unul pe lângă el. O să-l rămâne, mă, ce aveți, ești nebun? Să-l rămâne, a zis Ancelotti că vrea să-l păstreze. Și mi se pare că merită, adică ca al doilea atacant mi se pare tank Joselul ăsta, ce aveți? Doamne, câte iteme sau Marjana, cât i-am deschis și ne-a picat un cuțit. Nu se uită nimeni la Lyon, dar l-a scos pe Ronaldo de Liga Campionilor. Bro, vezi? Din nou, eu doar demonstrez că am avut dreptate și că nu-i pasă nimănui de Liga. Și într-un mod, repet, obișnuit nimic cu așa, că nici știam că l-a scos Lyon, că a scos Lyon sau ceva. Ideea e că nu există interes pentru liga respectivă. Și pe City eu fi scos. Chiar se pare că nu e, nu știu. Am băgat MP7 Fade. Nu cred că trebuie să bag MP7 la Fade. Cred că sunt prost rău de tot. Și n-am fost MP7 Fade, ăsta e scump rău de tot. Bă, nu era suvenir, nu? Nu era suvenir 100%. Na, 10 euro, am crezut că e prea mai scump. E ok. E o țeapă, logic, o țeapă, dar e ok. Mă gândeam că e... Mă gândeam la un MP Fade, că ăla e mai scump și ăla e câte astea de euro. Ok, all good, all good, all good. Not good, că preferam să-l păstrez, că MP7 la Fade chiar e frumos, dar... Na. Rost rău de tot.
Eu mă gândeam la OMP Fate când a zis că am băgat MP7-le. Și ăsta nu trebuia oricum, ce ai? Mare țeapă, da, ai. Bă, mai am decât astea, stai așa că bag toate astea. Și tigrisul nu l-aș băga așa. Ok. Deci mov nu mai avem, ia să vedem, StatTrak mov n-avem. StatTrak mov n-avem. Mai avem rozurile astea. Și cam astea sunt temele care ne-au rămas. Dacă le băgăm pe toate astea ne dă un item roșu, nu? Uite, asta nu trebuie băgat. Ce ne dă? Mamă, poate să ne dea prin stream sau Legion of Anubis, hă? Băgăm și asta că poate să ne dea OSP prin stream. Aici poate să ne dea Temucau. N-aș băga de-astea, că dacă îmi dă de-astea jale. Deci din astea toate poate să-mi dea ori Legion of Anubis, ori Desert Eagle prin stream, ești nebun? Hai de chat că poate ne pică Desert Eagle prin stream. Băgăm-i-și! €10, haide mă. Nu cred că am băgat nimic foc aici, colecții Starlight Protector și gen ce Starlight Protector? Mi-a dat unul cu Field Tested. E mișto skin-ul ăsta, dar ok. Mai avem de-astea roz. Stai că avem cu... uite, lol, uite ce trade-up făceam, ești nebun. Făceam trade-up la ceva StatTrak roșu, dar mai trebuie un StatTrak mov de ăsta. Și n-am StatTrak, un StatTrak roz, pardon. N-avem și noi StatTrak de-astea mov? Nu, ne mai trebuie de-astea. Mai avem 15 de-astea, dar sincer, astea sunt mega scumpe. Astea scumpe rău de tot. Ăsta e scump, ăsta e scump. Fennec Fox e scump, Redline-ul ăsta să-l dau giveaway. Ar mai fi ăsta, Case Hardened nu vreau să-l dau, ăsta e scump și ar mai fi astea două. Și tot n-am cum să fac, astea nu le dau sub nicio formă și astea da, n-am cum să mai fac. Trebuie să mai văd cum fac rost de un StatTrak de ăsta roz.
De unde ăsta? Dar nici ăsta, nici statrac ăsta nu pot să le fac. Ăsta e scump, ăsta e o vatena asta. Ăsta e scump, trebuie 2. Astea sunt ieftine de aici, sunt colecții ieftine, dar asta e scump, statrac o vatena asta. E 7 euro, nu e atât de scump, ok. Vedem. Trebuie să mai facem rost de un ăla. Am 66 de cenți pe cont, n-are sens. Nu e scump. Trebuie, nu, trebuie scor 3-4 statrac mov, ori un statrac roz, atât. De ce ziceți, mă, că a început meciul? Că n-a început meciul, de ce mă trolați? Peste de la Fabrizio Ropano a pus video. Păi da, mă, dacă îmi pune video de la... Face și el așa, Fabrizio. About Kylian Mbappé. The moment when Kylian Mbappé deal will be done is when Kylian Mbappé will inform Paris Saint-Germain and in the specific case the president, Nasser Al-Khelaifi. More on Kylian Mbappé, Real Madrid total confidence has also been shared in the dressing room. Deci dacă s-a cam zis pe un vestiar că vine, cred că vine, ești nebun. Mă rog, nu se știe niciodată, vine Arabia. Ne facem președinte și în Franța și în Arabia și dacă vrei îți dăm și niște acțiuni așa la Tesla. This can look like a formal step, but it's not just a formal step. It's a crucial step because it's a step they decided in the summer, in August, when Kylian Mbappé was in a terrible situation with Paris Saint-Germain, not traveling with the squad, not traveling with the team in Japan for the pre-season tour. In that moment, the only way to clarify was to make a pact, an agreement between Mbappé and Nasser Al-Khelaifi. And that pact was very clear. Mbappé said that he was prepared to say no to 80 million euros loyalty bonus for the season. So basically, in case Mbappé is going to leave Paris Saint-Germain as a free agent and then join Real Madrid, in that case, Paris Saint-Germain will not pay the 80 million euros loyalty fee for this season, but also part of this agreement, part of this gentleman pact between Nasser Al-Khelaifi and Kylian Mbappé is for Kylian Mbappé to communicate first to Paris Saint-Germain and Nasser Al-Khelaifi in person what's his decision. So this step is really important to keep a good relationship and keep going in the next steps of the story. This communication from Kylian Mbappé, as in this moment while I'm speaking, has still not arrived to Paris Saint-Germain and to Nasser Al-Khelaifi. Deci până în punctul ăsta nu i-a informat pe ăștia de la PSG cum ar veni. Bă, că ziceți ăștia ce să facă cu banii ăștia. Ideea e că la el nu negociază neapărat el cu banii, din câte am înțeles, negociază măsa și dai seama că măsa vrea să-și asigure neamul pe viață și vreo 2-3 generații după, probabil. Că nu prea se întâmplă. Când a mai fost vreodată un fotbalist în Franța atât de bine? A început meciul? Ok. Hai că ne mai uităm după dacă e la ce s-a zis. Eu cred că asta e, așa gândesc, mă, că altfel nu știu, nici nu. To try and help him out, and Saiwu, even though he took significant damage at the start, he still steps up. He still gets that headshot. Apex not so lucky. Adică Zidane, da, mă, de erau alte vremuri atunci, nu erau. Oh, taking a big risk, and he's got an immediate gush, and all of a sudden there's a route open. Mezzi's going to step up next, and he's going to be forced back in towards Temple. Nikodas controlling. Oh, but Zaiwu's cleaned up. Ce le faci, negule? Indeed, two positions, switches back and forth, and now it's Flames. He left alone with a 1v3 ahead of him. Ribes de Zidane. Bă, ok, la Zidane understandable, dar încă n-a fost la nivelul la care Mbappé, nu știu. Adică nu poți compara. Benzema, da, a fost bun, dar sezonul pe care l-a avut după ce a plecat Ronaldo ăla, rest, n-a fost niciodată aproape de Mbappé ca valoare de piață. Nu știu cum să explic. Ce le faci, neagule? Reprezentarea mea, deci Plăceris n-au avut niciodată, am avut o singură dată și nu mi s-a părut deloc ok. Dar procesorul ăsta ultimul pare bun, adică e cam cel mai bun în momentul de față. He had some great impact. He was instrumental at that B bomb site towards the end of the first half, just so that Heroic could get up to 5 rounds. They'd been on a huge losing streak, and he's the one that turned it back in their favor. Right out of the gate, Heroic is challenging the B bomb site. Still nowhere to Mbappé. Smokes, Molotovs, and they're going to enter in. They're going to love that fast smoke you see right there on the left. Throwing it from spawn.
Bă, gândiți-vă că gen Mbappé acum e cum au fost Ronaldo și Messi în punctul ăsta, adică între el și Haaland o să fie discuțiile de acum, cumva, și atunci e într-un punct în care poate să negocieze puternic, ea a disperat să-l țină acolo, să păstreze un pic, na, ocupă. Da, o lasă Bellingham, păi l-au la Real cu 100 de milioane, vezi că pe Mbappé au refuzat aia 200. Hai zi-mi, e bun, sper un Bellingham. Heroic, you're starting completely towards B apart from Tesses, who was making his way through middle. Da, Mbappé la Real exact cum ar veni Ronaldo, cam așa bine, doar că Ronaldo mi se pare că luase și balonul de aur atunci când a venit, nu? Nu? And Spinks has got the first kill. Kicksam pulling it back. Zywoo's with him. This is good for vitality so far. The first test in the B bomb site was. Ce se întâmplă, mă? Shush has switched that completely. It's a 1v2 for Apex. He sends the nade over the top, hoping it would deny the plant. It sure does a lot of damage to Shush, but not enough. He's down on 13 as that bomb is planted. Apex has a clutch ahead of him. The in-game leader looking to pull it off, and it's one on Shush. It's ready more for him. Mamă, ce le faceți eroic. Mamă, chiar vreau să văd cum joacă Vitality acum, când sunt la 10 runde de eliminare, ești nebun? Chiar sunt curios rău de tot. Chiar vreau să văd presiunea asta pe care o au, ești nebun? Că ieri înjurați toți pe Navi, făceați de la Balamuc că se chineau cu Apex. Uite ce le fac heroic lui Vitality, mâncați. Full pressure pe Vitality. Mbappé e blue gem pentru PSG, pe bune. Da, mă, bă, degeaba începe să ziceți fiecare jucător bun pe care l-a avut Franța. Mi se pare că Mbappé e de departe cel mai bun produs pe care l-a avut Franța. Luând în considerare și marketingul actual și toate chestiile și așa, cum sunt lucrurile. Și imagine și tot. Didn't have to get involved. I mean, he wasn't really involved a whole lot in Mirage in terms of just părerea mea, nu știu, pana mea. round changing plays in terms of his impact that we're used to seeing out of it. De ce comparăm cu Zidane? Că nu știu. Ce perioade erau atunci, ești nebun? Lasă că nu e francez, că e făcut pe vapor, că e pe de-alea, contează ce ai. E relevant. Oh, ce le faci, Kixan? De ce discutăm despre Ronaldo și Mbappé? Comparația este între Mbappé și între tot ce a mai produs Franța de-a lungul timpului. Ca așa ziceți că Ronaldo și Messi aveau nu știu Champions League-uri pe la 26 de ani și Mbappé ăsta are o finală de mondial în care a dat 3 goluri și un mondial câștigat. Măi, nici ăsta a vreun lache. Degeaba ziceți, luați în considerare doar ce vă convine vouă, dar este cel mai valoros jucător și probabil în momentul de față e acolo, cod la cod cu Haaland. But the groundwork has been laid for Kixan to call a great T-side to build upon this. Nu știu ce să zic de Ari. Era bun, dar nu mi se pare, nu știu, pana mea. L-am prins, dar nu știu, au jucat acum foarte mult timp. Nu știu. Bă, Zidane este între jucătorii preferați, dar mă refer ca valoare de piață, ca mod în care este văzut. Adică Mbappé acum e acolo, gen, e contender la balonul de aur, probabil. O să fie el cu Haaland, cu na, probabil anul ăsta, cred că le ia Bellingham la ce joacă. Dar, nu știu, așa mi se pare și e părerea mea. Okay, so this is again those smokes thrown out towards the B bomb site. You have the instant. Tot meseria loci. They're just going to march right in. Spinks will have a challenge. Dar erau și perioade diferite, degeaba, nu știu. Și perioade diferite. Poate raportat la inflație și
Nu știu și cât s-a dat pe Zidane atunci când l-au luat ei în 2000 și cât l-au luat. Tot e mult rău. Ma. Da, nu, parcă nu era așa marketingul când era Zidane. Nici nu era, nu știu, nu era atât de mult. Probabil nu se vindeau drepturile de televiziune atât de mult, nu știu, era altceva. Easy cleanup as Kixen has utility out and then just combining with Flames on a distracted final player. Vitality's on the board with one. And a pretty clean one, all things considered. Ce ai mă, la Franța doar Loris și cu Griezmann sunt. Mă rog, și înainte mai aveau. Mai era Coșelni ăla. Au mai avut așa de-ăștia. Cu flotul mai factoriniu, să zic așa. Termină cu Bellingham și balonul de aur după un sezon, te rog eu frumos, nu am câștigat nimic deocamdată. Da, da, are și la marșe să câștige, cred, e primul în momentul de față. Și Pavar, da, asta e mai recent. Mă gândeam în trecut, Pavar, sau mă rog, nu știu. Let's go, heroic. There's nothing more that you can do if you're an in-game leader, and Kixan's loving it. Yeah, he's just calling a battering ram at this B bomb site. This is just 6-0 C9 cu Monte. Mamă, așa eu la C9 aia pe Mirage, pe a doua hartă. He had just stopped a smoke in dark, turned around to address towards B main or B main, excuse me, and just catches a flashbang. Bă, nu știu să zic dacă o să țină pasul cu Haaland sau nu, că îmi pare mai ușor un pic în La Liga. I think it's out of hand right now. Yeah. Bine, de fapt și Shake pare Haaland în spatele lui, nu știu. Vom vedea, vom trăi și vom vedea. It's not unrecoverable, but it's certainly out of hands. Weapons will be dropped over. Vitality's fine. Da, plus că gândiți-vă, na, de exemplu, semnează Coreal acum, câștigă Franța Euro, zice că-s favoriți și poate na. Că parcă... Dar nu mă știu cine a scos pe Franța, mă, anul trecut la ultimul Euro, sau l-au câștigat. Dar parcă i-au scos, nu mai știu, a fost parcă un show de ăsta. You might have like one more round where you can go for it and just do kind of a standard defense, maybe. But if you start cheating someone over, like Elveția, parcă nu, n-a fost pe național sau n-a fost pe național? Elveția a fost atunci, mamă, ce a fost comeback-ul ăla, nebunie, rău de tot. Au dat aia gol târziu și pe parcă s-au jucat în prelungiri, da, marf. Mamă, da. Azi timp cu România la Euro, să vedem, poate mergem acolo, nu știu. E stil susun. Da, mă, nu, chiar e diferență mare la fotbal, dar nu știu de ce tot ziceți de Mbappé că n-a demonstrat nimic, că să moară Jeana dacă băteau la penaltiuri Franța, era jucătorul turneului Mbappé și toată lumea vorbea de el cum are 2 campionate mondiale, adică nu știu ce lumea și că n-a demonstrat, că mi se pare că și când erau Neymar și Messi la PSG, el căra pianul, ce ai, ești de bun, dacă nu făcea el ceva era greu, mai făcea Neymar, dar e de departe cel mai demotivat jucător talentat pe care l-am văzut vreodată. Nu înțeleg, mă rog, înțeleg de ce, dar... Na. There was a lot of noise in the water being made by those heroic players, but it's ZywOo, and he's the first player tested, and he passes with flying colors. Couldn't quite get the second, and now thinking about using utility to get himself off this fountain because utility is flying towards him. And oh, ZywOo's in a position where he has to rely on Apex to come and help him. And that rifle is so needed, and there's a gap now for Tesset to leap on through. It's one single kill for Tesset. Flames has to trade. Da, și iar le-am mai scos și utilități. Și mai despre spune calculare bună, da, da. Bă, și dacă nu l-ai cunoaște pe stresul flow, hai să zicem că nu cunoști și nu știi ce să așa. Tu crezi că el făcea calculatoare pe internet de atâția ani dacă nu erau bune? Adică crezi că mai exista pe internet sau mai vindea calculatoare dacă nu făcea calculatoare bune? Că, na, nu face doar calculatoare, dacă ai idee așa. Ia o știu. Sau crezi că lumea se mai înscria la mine la giveaway-uri dacă erau țeapă? Că mai zic unii, domne, că n-am încredere, că d-alea, că d-alea. Nu ești tu logic, nu? Nu mai merg la Katowice, nu. And a timeout's called from the T side, from Heroic. Dacă pierd aici, cred că nu știu dacă forțează Heroic sau dacă obligat să forțeze, că e groasă, ești nebun.
But this time it's a finish that Vitality will be happy with. Yeah, Apex's spam really worried me when he's protecting ZywOo. You could hear him just emptying the mag into the smoke, and I was waiting for that jump through. Thankfully, the defense had arrived in support to be able to trade that kill. But things could have gotten spicy. It's 5-2. Mac pe Kexan. Mamă, de ce bani au Vitality aici? Every round they've been in, everywhere they've gone, Vitality have struggled to handle it. I wonder what changes we're going to see from Heroic then after this timeout. Printre echipele pe scenă, primul meci de pe scenă se joacă vineri. Ne mai avem live astăzi și mâine. Miercuri, joi, pauză. Mă rog, o să fie un clip ăsta miercuri. Miercuri, joi, pauză și după... Mamă, ia vezi de ăsta. Și după vineri, sâmbătă, duminică avem 2 sferturi, 2 semifinale și... o finală. Bă, da, ăștia care vă plângeți că întreabă lumea de ce nu mai merg la Katowice, știți că puteți, în loc să vă plângeți, să răspundeți, că oamenii văd și chat-ul, adică eu nu mai răspund la aceea întrebare, că am răspuns în ultimele 10 minute de 4 ori și oamenii poate se mai și uită mai mult la stream. Dar puteți și voi, în loc să ziceți, bă, uite că tot întreabă ăștia, să răspundeți, ești de bun. Nu e greu. Mamă, i-au prins aici, i-au băgat la balamuc. Yeah, but look at, I love this protocol. Flames is pushed up into A main, so ZywOo with the op can adjust towards camera. And Vitality can be relatively patient with this because they know they've lost mid, but pressure's not being applied to either one of the bomb sites quite yet, so they don't need to make a move. And actually, Heroic might choose to turn in towards Temple, where it's a double setup. Good headshot. Messi will fall. Teste somehow gets a double on the Galil. That absolutely should have been Vitality's fight. Mamă, și Sphinx ăsta singur să moară Jana. Now Sphinx is tested inside of this B site, and there's no issue on the double kill towards Temple. He finds himself to the sanctuary of the platform, but he's being pushed from so many sides, and Nikodos is taking out. Mamă, incredibil ce rând au furat aici Vitality. Dar de ce se bagă ăștia pe rând? S-a băgat singur TSS aici, trebuie să se bage mai împreună. Omul pe Sphinx era gata runda, dar... Flames just wanted the information of what was coming, or excuse me, Mezzi wanted the information there. Good initial hold. I love the protocols of the A defenders. That whole round, Flames and ZywOo swapping positions, and then eventually, when the Temple double comes out in the favor of Heroic, they immediately just push A through canals, arrive at the B bomb site at the perfect moment. It saved the day for Vitality. Răzvan, mersi de follow. Câmâsă, mersi de 0,60 de cenți. Răzvan, mersi de membri, am mulțumit. Și Tratoni, mersi de follow. You don't need too many rounds on the CT side, but Vitality have given themselves a chance. Ar fi atât de greu să fac stream de BO3. Trebuie doar un HDMI mai lung. Dacă pun o cameră, dacă deschid ușa aici în spate și pun o cameră, poate direct BO3, știți cum sunt? N-are treabă ce ai. Sunt bine Vitality până acum. Shoots is taken down low, finished off by the utility because of that, nice and easy. And Vitality do grab that fourth. Now one away from tying up this game. Yeah, suffocating that bomb plan, making sure Heroic can't even get into the site and start. Da, chiar aș putea să fac hot tap de la direct. Aoleu, de ce nu m-am gândit, ești nebun. Pun stream, pun camera aici direct, pun eu un obiectiv de la mai de zoom, pun direct în cadă și stau așa și ne uităm la meci. Și mă ies de acolo murătură să moară Jana. Câți ani aveai tu? 20. Nu știu, frate, dacă ar fi dat lumea like, nu știu, dacă făceam acum 3000 de like-uri, poate mă gândeam, dar așa, na, ce să facem? Facem tot tabla euro, poate la fotbal se dau like-uri, nu știu. Bag struguri în gură. A common boost and it will allow Kixan the information to push forward. Get deeper mid control on that flash out. Flames is not going to make it around the corner. Nobody's home in middle. Apex will be first point of contact, peering up camera from the boxes inside the A site, but ZywOo, Mezzi, and Sphinx are all very far from being in Temple to help out. Molotov being thrown, they're going to come through, and Apex needs to win the first one. He does. The others get stuck fighting in the Flames, and now Flames knows that he's got multiple people from different choke points. Mamă, dar uite ce utilități au ăștia, nade flash, de alea, bam, bam, e greu aici pentru Heroic. Nu e imposibil, dar greu. Mai au un smoke nerds, asta e avantajul lor acum, că dacă dă nerds la smoke gen și nu pierde sushi fight-ul aici,
deja da smoke, nevermind. They paused out by those smokes Dar mă rog, on camera. smoke-ul le They țin want to acum go mai for mult, this, deci... but they've got to wait for Mezzi until he can come in position so they can attack as a trifecta, but that time is ticking on. As every second moves forward, Vitality's chances of winning this round start to shrink. ZywOo's committed into this one in heaven. Mezzi's running in. Here Vitality go, trying to get back in this retake, but all of the fights go against them, apart from that one from Spinks, and that's not going to be enough. Spinks has to retreat, and Heroic are back to winning ways. Now there it is again, though. That might be the adjustment from Vitality that Heroic was looking to take advantage of. They had ZywOo parked in that B bomb site for the entire round. 3 defenders dedicated to that B bomb site. Vitality expecting them to eventually go back to it like they've done to start this half. Ok. Good round, dar tot e greu. Nu știu, e greu pe CT. Nu e imposibil, dar greu. Am mai vorbit cu Nicu și te întreb care Nicu și te-mi spui la micu. And they're having a great time. They really are having a great time. On the time. Heroic side. Less on Vitality side. Definitely less on the Vitality side. And for Heroic, it's probably a nice time for Tessus and Shush who have come into most events last year with the expectation of winning. Now they have that pressure somewhat. Avea deja plava, am găsit un fan, un hater Jude Bellingham. Ok. Am înțeles. Deci eu am zis că Jude e favorit în momentul de față sezonul ăsta la balonul de aur. Ceea ce au zis niște publicații de-astea, nu neapărat că nu mă pricepe așa. Și a început el că dă goluri cu Ameria, cu alea. Presiune, pressure. Dear. Yep, that's made this round look quite ugly. Spinks is so uncomfortable. Oh, he's dead. He's dead for sure. Just a matter of when. But it's good that he got a kill out of that. Yeah, but because they're winning all these fights, look at the way NAVI cu Zeus vs GP cu GM, BO3 BO15 cred că a dura. NAVI nu joacă foarte diferit acum față de ce jucau cu Zeus, să știți. Doar că noi dăm mai cu tensiune la meci. NAVI joacă slow. Doar că na, dacă îi susținem noi, îți dai seama că... Flamesy stays up in heaven now with a smoke for extra cover. And it puts Tessus in a 1v2. That's the bomb. Jumping down is Flamesy to try and deny that plant. He gets Tessus off it. He doesn't kill him though, and now it's an awkward fight inside of the smoke. Both players damaging each other, but yet to bring each other down. Lol. And finally, the peppering of the USP will remove Tessus. Yeah, close affair. Nice adjustment though. Apex just getting back in time, and I think unfortunately for Heroic, it's Nikadaz leading the way with very low HP in that AWP. If that was an AK, maybe a little bit more danger to this reposition. Ooh. Flick just a little bit off. And kicks it again, doing good work on this T side of Anubis. Mâine puteți să faci un opening? Da. Da, pot să fac și astăzi. Dacă vrea cineva. Mamă, doamne, și se bată eroic ăștia pe Vitality, și râde rău de tot. Hasn't been a bad CT side altogether once they've planted their nice shot. Once they've actually got settled into it. 6-6 oricum e bine rău pentru Vitality. It's a 4-1 run at the moment, a chance to make it 5. Just by nature of how dominant the opening stages of the half were for Heroic, it just feels like they've always been in recovery mode. ZywOo with the shot, it's damage. Bă, da, gen, băi, sper că realizați acum ca o paranteză. Eu zic că Jude Bellingham e favorit până în momentul de față. Dacă nu o să ia trofee sau ce, asta nu înseamnă că tot el o să ia, sau că am zis eu că o să ia, o să... Pur și simplu la ce statistici are în punctul de față și la cât de important a fost pentru echipă, este favorit față de restul, atât tot. Nu am zis eu că gata, ia 100% și ca ei, adică... Normal că nu e jucat sezonul, normal că pot să ia alt jucător, normal că se pot întâmpla multe, adică nu are treabă, dar nu cred că înțelegeți românul, frate, sau nu vreți să înțelegeți, sunteți prea orbiți de a face hate la un jucător sau la unul sau la altul. ZywOo starting to consider so many different positions, and now he'll begin to stick. Does Shush try and deny that defuse? He won't. And ZywOo does it without a kill. He just sticks it for a must-win round. 6-6 in a must-win. Normal, e Euro sezonul ăsta, stă încă o grămadă de trofee. E chill, ce ai? Mă rog, de fapt a câștigat Supercupa Spaniei. Deja, să zici, da? Na, și campionatul, să zici. O să ia campionatul, zic că greu să-l piardă, dar nu e imposibil din punctul ăsta.
Azi dacă îi bat pe girona aia și rămân la 4 puncte. Mai e euro. Eu încă sunt acolo în Champions League, dar nu știu dacă o să-l câștige neapărat. Din nou. Exact, de ce vrei like-uri? Că este gratuit să dai un like și ajută foarte mult live-ul să ajungă recomandate. Adică în momentul în care intri pe YouTube pagina aia să apară live acolo, știi, la mai multă lume. De asta ajută like-uri. Și e o modalitate de a susține gratuit un live pe care am văzut că în medie lumea se uită. Uite, am văzut watch time-ul și de erau 28 de minute. 28 de minute mi se pare că, na, e un watch time mare. Și ar fi tare să se mai dea câte un like și câte asta. Dar, repet, e gratuit, cine vrea, nu e o problemă dacă nu se dă. Contează mai mult că sunteți aici. Era pro Diego Piedone, ce vrem, Atletic? Criptonita, na, orgoliu. E totuși, e derby local. Și dacă nu trag la nimic, bine, oricum și pentru ei era important orice punct, că s-a apropiat Bilbao de ei, dar și dacă nu trăgeau la nimic, îți dai seama că trăgeau doar să-i încurce, nu? Că știi, n-am avut atâtea sezoane de nimic, n-a trăgea la nimic, dar se chinuia să încurce Steaua. Dacă nu dădea lumea like, nu mi-apărea, deși te-am la abonări. Păi aia zic că contează cumva, da? Na, mă rog, lumea nu știe, păi, chiar nu înțeleg logica de a nu da like, dar e ok. Bă, nu, acum în punctul ăsta, am văzut și eu niște știri, în punctul ăsta, de la asta până discuția și asta e o chestie care cred că se poate verifica foarte ușor pe internet, că Jude este favorit la ce s-a jucat până acum, a luat deja un trofeu, are multe goluri, multe asisturi, atâta tot, dar aici până ce se va întâmpla cu euro, cu ne-euro, cu dalea, vedem cine o să-l ia până la urmă. Discutăm, vedem. Are avantaj că e, na, mă rog, și City cred că, nu știu dacă sunt pe primul loc, habar nu, că nu urmăresc. Nici n-am văzut ce a făcut Haaland sezonul ăsta, nu cred că e la fel de bine ca anul trecut. Dar ne văd că e pe locul 2 la goluri, 14 cu 4. Cred că Jude a dat cât el, cred că a dat mai multe goluri Jude Bellingham și are și mai multe asisturi. Uite, Haaland, de exemplu, nu e la Euro. O să fie dificil pentru el anul ăsta. Dar dacă ia Champions League-ul și o să fie tank, probabil o să ia el. Anglia cu Franța cel mai mici cote? Da. A fost accidentat, a mai fi și accidentat, da. E, oricum la City acolo ce ai, la ce mașinărie a făcut Pepe, să dea multe Haaland. Sau uite, Salah care are sezon bun. Da, zic că nu e nimic jucat acum, doar că, na. Contează. Ce fiți atenți, vreau să vă arăt cât asta vă arăt după meci. De fapt nu mă vă arăt acum, fiți atenți ca să vedeți. Ca să vedeți. Deci un băiat căruia i s-a răspuns deja, da? Să nu credeți că... Ia vedeți. Deci un băiat căruia i s-a răspuns, da? Da, i s-a răspuns de vreo 2-3 ori pe chat. Da, am ignorat, am vrut să văd cât poate să insiste în mesajele astea. Uitați-l. Omul face challenge. Bro, melodia aia de Night, așa se numește, Day and Night. Da? Este o melodie de pe Epidemic Sound. E o platformă pe care o pot folosi să pun muzică pe live, astfel încât să nu blocheze YouTube-ul live. Că la Nicodos duelul ăsta aici era bine pe Trerec. Da, nu știu dacă o găsești și pe YouTube melodia, poate o găsești și pe YouTube. He is so unfortunate not to pick that one up. So now it is on Spinks to ace clutch this one. All 5 kills needed, and he should have got that one. Tessis is untouchable. Tessis has sanctuary somehow. He's protected by something greater because he should have died. Te pup, Jax, am făcut 39, noroc cu live-urile tale, te pup, băi, faci bine. O să și adorm pe live liniștit, că o să fim live astăzi 8 ore, 9 ore, 10 ore. O să dorm, te mai trezești, mai culci odată, tot aici sunt. E chill. Te pup, Cătălin Chiricu, mersi de membru. Ai licența la Epidemic? E o subscripție pe care o plătești ca la Netflix, ca la astea, na.
E o subscripție pe care, nu știu, 15 euro acum pe lună, înainte era mai ieftin. 15 euro pe lună și poți să folosești melodiile, sunetele în clipuri și tot felul de chestii. Adică te ajută nu doar pentru melodiile pe live, și pentru anumite sunete pe care le folosești în vloguri. A existat vreodată accentări la LAN? Oh, ok, Dr. Haas. A existat accentări. Ok, acordul subiectului cu predicatul. Clasa a 5-a. A 5-a, cred. Nu mi-aduc aminte, nu știu. Poate au fost niște. Had to readjust his crosshair. Nikodos off a fountain. Washes them away. And Apex is held behind that smoke. Good initial hold here from Nikodos. Let's put Vitality in a difficult position here. Apex has to figure out, is there another pathway we can take to get back into round 14? Oh, he's got all the utility as well and the AK-47, so he's got to set himself up and lead the way. All of my... Păi da, dar cred că se referea... N-a întrebat dacă accentări la LAN, adică la modul gen să vină cineva aici să-și rupă mâna și să nu mai poată să joace, sau la asta se referea, cred. Că așa accentări au mai avut jucători probleme cu încheietura, cu mâinile, cu una, depinde de genetic, depinde de mai multe chestii. E fost Preli Fitness, mersi frumos de membru. O, 30 de lei, merge bine cu antrenamentele. Close corner, Flame swings around him. Rotation from TeSeS is absolutely needed. Ce poate să le facă? Sphinx cannot get it done. 6 cu eco curat de la Vitality, 96. Come on, you heroic! Hai, trimiteți acasă pe francezi ăștia îngâmpați. Singurul de care îmi pare rău din echipa asta este Zivu, și de Flames, și de Sphinx. De mezi, e ok. Da, Apex, da, îmi place de el, dar parcă merită un pic de wake up. Da, nu știu, au mai fost așa, au mai avut jucătorii probleme cu încheieturile, cu au mai fost pauze sau depinde de, na, dar n-ar depinde foarte mult de... Full SP de la Nikodos ca să aibă AWPer în doar următoare. Oh, un viață. As a corridor of cover, and his teammates rotating in. Flamesy is in the midst of all the chaos. Knife pull because he ran out of ammo. And Nikodos and TeSeS are winning fights with USPs because they had to switch to their sidearms. Saiwu is left fighting on default, and he is overwhelmed through the smoke as well. Vitality getting nowhere. All right, TeSeS is just a god right now. What are you supposed to do about this? Ce faci TeSeS, mâncați și el în spate? You've seen TeSeS take over the server this hard. This is sick from TeSeS. Yeah, it is. I feel like it's also individually a very ugly game from Vitality, which is now becomes the question is, can they overcome that? Can they lean on their team enough to overcome individual deficiencies that we've seen in this series so far? Băi, ok, e mai prost, Serge, dar de ce îl faci tu prea prost? De ce vă jigniți pe chat? Am nicio chestie, dacă mai văd că începeți cu de-alea, ești prea prost, ești alea, hai direct și nu caut aroganțe de-astea proaste și jigniți sau cea. Dacă ai o părere sau ai altă părere, discută, frate, după părerea mea, uite așa, dar nu ăla că ești prea prost, eu de-alea. Astea sunt suferințe de alea proaste pe stomac cu gol, aroganțe ieftine, ce sunt astea? Eliminați-vă, ești nebun, aveți minte să mă răjeană, vă apucați să vă certați pe un chat pe internet și că ți-a de pe DigiSport de la comentarii. Nu e nicio diferență, sunteți exact stațele alea de pe DigiSport, de se ceartă și se înjură. Bine, acolo sunt mulți care chiar trolează într-un mod pur troll, dar ce apucați voi acum să vă certați pe unul pe altul jucător? Vă certați voi pe jucători de fotbal, nu știu că existați, ești nebun. Sau că nu știu că existăm cu... Nu știu că există România pe hartă, noi ne certăm că e mai bună la sau ăla. Calmați-vă un pic, ești nebun. Ce aveți? Trying to do a little bit too much, too fast, and really force the issue. Flames now has a very strong lurk in middle. He's got the angle on TeSeS, who still cannot just lose a fight. He's unkillable. TeSeS is a brick. Mamă, mai ăștia și un smoke. Se termină runda. Aici e important ce se întâmplă pe A. Broadcasterul superior, nu știu, nu mi-a comunicat programul astăzi la care va veni la muncă Andu, dacă va veni la muncă. Vom considera că poate va veni.
Haide mă, heroic mă. Bun, smoke ăsta, bun. Au, greș. Oh. Păcat, bă, păcat. Dacă dădeau bine molotovul ăla îi băteau, dar... Aoleu, au greșit molotovul, că era GG runda. Eu murau acolo, și nu mai conta ce făcea ăla din camera. Am dus trece la meci, la Steaua, nu vin la meci, ok. Care sunt potențiale adversarele lui Navi dacă trec de Eternal Fire? Complexity sau Falcons? Complexity sau Falcons? And then this fight going against Shush really opens up the round for Vitality, and Nerds is on the beach. He's looking to clean them up. They don't have a lot of money left. Vitality, oh, it's absolutely massive from Nerds to get 3 kills on that beach, and there's Zaiwu. They fought them on the beaches, and they took every weapon. Mamă, cum a zburat AWP-ul ăla? Ah, dar nu cred că AWP-ul, nu dau seama. Când ai și tu să faci decizia, dar nu am făcut decizia între pro și streaming. Am făcut decizia între pro și m-am apucat de facultate, de cursuri, de altele și am zis, bă, în timpul ăsta mai fac și stream. Și mă, ce la facultate, veneam, făceam stream și început să se explodeze stream-ul, făceam, nu știu, 500 de euro pe săptămână, mi se părea că eram, nu știu, părea că conduc România, așa mi se părea la momentul respectiv. Și am zis, bă, hai mă, că pare că, na. Și am ținut-o așa, îți dai seama. A tot crescut de la an la an, au evoluat lucrurile. Deci cum stă treaba aici și au angajați liber când vor. Nu știu, mă, frate, o să am o discuție cu el, adică mi se pare urât așa, că nu scutire, nu nimic, nu alea, na. Se pare urât, ești nebun, o să dau mesaj lui Andu acum să zic, fratelo. Aronando. Frumos azi. Frumos azi. Fără scutire. Lean towards A out of spawn. Mezzi, Zaiwu, and Apex heading in that direction. Spinks and Flames just playing back far, looking for pushes, keeping the defense honest. I-am făcut 2 facultăți în pana mea și n-am prins nimic de la ele. Bă, facultățile depinde mă de fapt. Sunt facultăți care te aranjează pe viață, gen, nu știu, medicina sau chestii de sau dreptul sau dacă ești... Dar sunt și facultăți vechite sau... Depinde oarecum de tine, nu neapărat, adică... Nu e o rețetă 100%. Îți găsești clar un job dacă ai o facultate și dacă te duci capul, dar îți găsești un job bun și dacă... sau poate nu știu, nu mai știu că e o statistică de asta legată de facultate. Că nu știu ce procent de oameni nu lucrează în domeniu sau nu lucrează în același domeniu. Acel pe care l-au studiat. Ok. Wow. Ok, save mă sau joacă runda? Dar prost n-ar stai aici, dar trebuie să dea în spate, da. Hai să vedem. E grea runda în continuare, oricum, dar e bine ce a făcut până acum. 70%, da, 70%, unul din 2, e chiar mai mult. Dar nu e o rețetă, bă, a succesului nimic, sau, nu știu, cum se explic. Ce le faci teses, ce le faci teses, mâncați-și gura ta. Ce le faci teses, băi, frate, băi? Ce le faci teses? Trimiți acasă pe Vitality. Mamă, uite ce line-up aici. Mamă, zici că dădea cu pumnul aici să mor. Mamă, n-au armur, bă, runda asta, ar trebui să fie 11-7 pentru Heroic. Un microfon doar de buget. AT20-20 îți recomand, e microfonul pe care l-are Imogen, mi se pare un microfon bun și e vreo 400 de lei nou și... Oleu, ce fac ăștia, mă, să moară gen.
back to the fight. There's the pounce from Canals, and Kixon's here. He's had a good game as well, but the off in the hands of Apex picks off the rotation. Ce faceți, bă, eroi? Vă băgați peste ei. They've got some time before he makes it on that rotation. He's coming through the canal. This is his access point back into this retake. He's got to pull off a 1v2. Apex has the AWP out at B main. There's some utility available here for Shush. He can apply pressure with that the closer he gets, and he decides to sever off Apex from ZywOo. And ZywOo only has a deagle. ZywOo doesn't have the weapon of choice here. He's saving. And Shush isn't going for it. He's coming back. He's drawing himself back to Hai safety. mă, ce se întâmplă, mă? De ce s-au băgat peste? Dar ce-au tras și ei acolo în main? E bun save-ul, dar... Doamne, trebuie să fie 11-7 să faci 10-8. Aoleu, aoleu, aoleu. Oh, at same time, sequential from Apex and Spinks. And it holds Heroic off of 11 and puts their money in a precarious situation. Kixon's got to drop down to the shotgun. That just blew the game wide open again. Yes, it did. And you can see the frustration from those Heroic players because they know when you go up against a great team and you drop the ball in one of those rounds, they can come back into it. They can stay in this. The Heroic's work becomes harder than it previously was. Taking their time, placing nades in towards Ikudos in middle. Mezzi receives damage 2 down to 47, so both teams just tentative in their approach to get involved in fights, just placing utility and slowly taking space towards middle our Vitality, and it's Flamesy at the front. He's got himself into the smoke, and it can be a bit of a risk when you're up against this XM1014 because it clears the smoke open, and this time Kicksan's got that kill on Flamesy in mid. Yeah, just red based off the flashbang. Knew what was likely to come and pre-fires everything blindly into the smoke. Apex, oh, you're in trouble. The shotgun is doing work. Oh, CS2 on the XM, it's a perfect combo. And now Vitality, we mentioned this round needed to be the spark that ignited the fires of the comeback. And now they're down in a 5 versus 3. Vitality are entering this B bomb site with 2 players through dark. It's ZywOo and Mezzi coming through this way, and Spinks is a long way off. But when you've got ZywOo, you've got the battering ram, and he gets himself into the B bomb site. Back to a 3v3. Yeah, they absolutely needed him to step up there. They absolutely needed that entrance. Now, Heroic have a decision to make. Do you want to go for this 3-on-3? This is all the money you've got. Not really in great positions as well. Nikodos would have to drop down into the scope of ZywOo, but they're starting to creep forward. Kixon's going to see what he can find. Yeah, they're attempting this. They're going for it, and they're taking their time. They want a mistake. I think they'll back Are sus la flash, dacă îi dă flash lui Mezzi aici. And no one from Vitality is willing to offer themselves up in this kind of situation. They know how crucial this round is, but Heroic feels so close to it. They're going to throw that flash in. They'll send Kixan to his death. He had extra money thanks to that shotgun, picking up multiple kills, but Heroic will not be finding success in this one. Vitality have used that previous opportunity to get 2 in a row. Nu era Vitality locul mondial? Ba da. De strâns ai suportul lombar la scaun. Realizezi că, Oceanu, realizezi că eu am un corp, tu ai un corp. Indiferent de cât de strâns am eu suportul lombar la scaun, tu nu trebuie să ți-l pui ca mine. Tu ți-l pui și ți-l ajustezi cum te simți tu mai bine și cum ți-e ție confortabil. Asta e o chestie pe care ți-o faci tu în funcție de confortul tău și de preferința ta, nu există. E greu mă la B aici, e greu la B ce aveți, e greu pe CT, adică ce fac Heroic acum e de apreciat, e greu pe CT. Adică în punctul ăsta aici Vitality ar trebui să arunce rău meciul să pierdă. Dar vedem. Vedem. Ce să faci dacă nu se conectează G305 la hub? Poți să te joci fără hub sau poți să încerci altul SB. Para și acum am și pe Heroic un pic de presiune să închidă meciul, îți dai seama, hai să vedem. Vitality on the verge of tying things up. Shush and Kixan about to head out with some A aggression through that smoke.
Ai. Ați văzut ce combo? A spart la smoke-ul din partea altă și oft ăștia pic. Interesant. Interesting. Au murit ăștia cu armură, asta e problema. It gets ever closer as Vitality set up a B split finish. And there's the peak that will end in death for Tessus. Killable has finally fell. LOL. And Nertz just diving down with a double. And that's the bomb detected. Oh my goodness, Vitality. They've got Kicksan coming back to join Nertz. This becomes so difficult now as you walk into Nertz. And oh, it hurts. Keep your soul out of his reach. Nertz is just hiding on the other side. Flamesy has to clutch this. And there has been easier rounds from Flamesy. He's got to worry about two. Mamă, ce le faci, Nertz? Ce se întâmplă în meciul ăsta? And delivers the round. Yeah, tough shot for Apex as he's falling. Can't track it well enough. And yeah, there's a definite timeout called from Xtaz. Mamă, a plecat direct pauza, băi. He knows this is a low point for the team. Comeback stopped short. Two rifles brought forward and Nertz again. This brings them closer to eliminating Vitality. It looks swimmingly for them. It looked perfect. The B split was just moments away from happening, and that would have been the knockout punch. Nertz sensed. Salut, Andrei. Se numesc Clamoris Scaun pentru modul meu de scaun, dar nu se găsește în România. Dar îți recomand ceva ergonomic. Sunt multe opțiuni care se găsesc în România. Al meu nu se găsesc în România. Acum nici prin Anglia am văzut că nu mai e. Mai e, nu știu, în vreo 2 țări mai e stoc de modelul ăsta. O să cauți tot modelul ăsta, dar fără, al meu e gen colaborare cu Logitech, cum ar veni, că l-am luat că e negru. Dar între timp au scos Herman Miller ăsta, embody ăsta de la Mio, embody cerul, l-au scos negru și ei fără colaborare, știi? Dar nu e neapărat. Bă, am uitat să pun giveaway în descriere, bă, chat, bă. Las că punem giveaway în descriere după harta asta. Mă rasist, l-am luat că e negru și se ține mai bine la jeg. Nu se murdărește așa repede, dacă le iau pe alb. Oh. Nertz is gone. The hero from the previous round for Heroic is out of there. Spinks is pretty dedicated to B main. This feels like at some point Vitality want to join up with him. Apex and Flames taking mid control. Dacă iar runda asta Heroic i-a bătut, dacă nu e groasă. Dar și Sphinx sunt israelieni? Da, și Flamesy. Nu cred că se înjură, cred că ei suferă lui Apex, nu cred că ei între ei sunt prieteni israelieni, toți se susțin super mult. Doar că... No decision made just yet. Sphinx feels like there's a gap here. An opening for him to move into B. There is. Doamne, ce faci, băi, Tessus, bă? The unkillable turns back for that kill. And now we're looking at 11-9, 4v4, Heroic pushing forward for map and series point. Yeah, but this is great. They're showing an A hit and heading B. And Vitality have got Apex through that smoke, but Kicksan's detected him. He's got that kill. Apex is locked 4-3 oricum, greu retake. Tot Vitality sunt în avantaj aici. They've got no smokes. They've got no Molotovs to block off these choke points. Just a flashbang. Oh, it needs to be a clear. Flames gets the deep player. That's Tess's to fall. Low HP. He needed that kill, and Flames locks it through. Now Mezzi holding dark. Shrouded in the cover of darkness, his teammate ZywOo is fighting elsewhere. Shush takes a headshot on Flamesy, but yet to clear Mezzi. And Heroic realize they're so far away from winning this round, they're going to bail out. It is going to be 10 rounds for Vitality. And Mezzi is going to try and stop them from getting away to safety. He has to run away himself now, but it's 11-10. Vitality with Stab. They don't go down to map just yet. What a rebuttal. 12-11 Montei, bat Monte pe Cloud9 și elimină. Nu cred așa ceva. LOL, elimină Monte pe Cloud9. Monte, de-au spart Gamer Legion, niște buni, au cocoșat Gamer Legion cu bătaia. E greu, mă, cu presiunea, mă, frate, vedeți și voi ce se întâmplă, e greu rău de tot cu presiunea asta. Ați văzut ce să fie la Navi de seară, ce aveți, ești nebun la cap. Elimination match, da, ce aveți? Ați văzut ce să fie la Navi de seară, ești nebun, show de pe lume. A, never mai pare overtime mai sau? Runda asta, dacă o iau Heroic aici, i-au băgat la Balamuc full Balamuc. No, e overtime acolo, văd. E 4-3, bomba pusă.
Low on cash, but it's Heroic who will feel the sting worse. 3 la 3. The sting of the B. Cum mă, gata 2-0? Le-au luat runda asta 3 la 3 cum m-a pus-o? Nu mă, ce ai? E overtime. I-au bătut, mă? Nu e, mă, ce ai? A dat defuse, mă, nu cred. I-au bătut, au plecat Cloud9. What? Nu pot să cred. Doamne, Cloud9 acasă, incredibil așa ceva. Vai de capul meu, ce zi crazy. Da, mă, ce n-au jucat bine, dar au eliminat pe Virtus.pro, ce nouă e, adică nu-s fraier nici ei. Să bați Virtus.pro, care sunt Virtus.pro totuși. Doamne. Doamne, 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 doamne. Mamă, și toată lumea, ce n-ai Dream Team, nu știu ce, la. Aparent Spirit e din Dream Team-ul, ești nebun. Ce vreau, ego-uri prea mare acolo, n-ai ce să faci. Vai de capul meu, incredibil. Aoleu, dacă elimine și Heroic aici pe Vitality. Astralis n-au prins concursul mare, nu mai zic nimic. Virtus.pro, Astralis n-au prins concursul mare. Cloud9 deja eliminați. Ce aveți, mă, ce meci? NAVI ieri derby cu Apex, acum Vitality ăștia tremură și transpiră. Sunt full setting. Aoleu, dacă nu se lovea de marginea aia, îi dădea mult damage. Mamă. Merge live-ul, bă. Tank. Haide, mă, Heroic, mă, aruncați. They got 3 defenders here though. This is going to be so hotly contested if Vitality. Ne AWP aici, da. It's hard to tell where this round will go. But it's the most important yet. And it comes down to a brawl on B. ZywOo's the only like X factor in Dark. He's going to have to wait. Apex, Spinks, and Flames will try and take the attention. Mezzi's still lurking outside of the A bomb site. ZywOo, they step into him. Oh, and Apex builds upon it. Those entries are absolutely massive. It gives Vitality all of the advantages they need to push in. Mamă, 10 viață, bă. Go for this round win. Shush dives off. 1 kill found, but the rest of his teammates are falling, and so will he. It's now just Nerds and Nikudos trying to cleave this one back, and it's a decent kill here for Nerds, but he needs another one if it was to be realistic, and they need it quickly. Think of the money as well, though. I don't know if they commit to this. Nerds is going to swing and see what he can find, but they have no cash in the bank. It's all on this. If they had some utility, they can make this a little more doable, but it's not comfortable in its current form. Spinks has the angle, looking away is Nerds, and now the AWP of Nikudos misses a shot, and they are sentenced to death. 12-11, Vitality have no point, and Heroic have no money. And as much of a struggle it's been in for Vitality, give them credit, because they have felt like they've been collapsing under the weight. They're in the midst of a 5-1 run at the moment, 4 of those being bomb explosions. This has been a great recovery on the T-half overall, because Heroic is out of funds entirely. They woke up just at the right time, the last second. I don't even know if they've woken Vai de capul meu. Every round still seems tense. Degeaba, mă, și Paul, dacă l-a omora pe ăsta acum, nu mai conta. Nu mai conta dacă l-a omora pe ăsta aici. Nicodoza aici, tot era gata runda, era la ascuns în smoke, ăla în... Mamă, ia vezi nade-ul ăsta, aoleu. Wow. And that is not the start to the last round of regulation you'd be hoping for if you're Heroic. 2 players almost cancelled out immediately. Shush playing solo at the A bomb sites, holding on to what nades he has. He's got a full kit, but he's holding on to him as long as possible. Just forced to use a Molotov. Ce nade-o dat, bă. There's no presence there from Vitality, means they can shift between the bomb sites pretty quickly. N-au contează, m-a pierdut la eco ăla, după i-au luat și la eco. Au mai avut șanse, n-a fost neapărat. Adică și-au revenit după anti-eco ăla. După când i-a luat Nerds la eco runda aia și-au revenit.
Joacă bine Vitality acum, slow, le scot toate smoke-urile și acum ce să mai faci? Deci se duc A, ești nebun. Uite, pressure la B, dar de fapt se joacă A, ești nebun. This round feels very similar to the previous round, which is why you can see on the minimap Heroic is shifters over here. They've sent everyone in this direction. And now again, just poor Shush. He's got an MP9 and a nade. That's it. And now he's only got 41 HP. He has to wait for people to arrive. Oh, he goes for one more. That's massive. ZywOo felt elsewhere. A chance, a hope. How have they found their way back into this? But Spinks from the window cuts off that rotation. It's just one kill. He would have hoped for a second. And yes, it is the untouchable. Tessa stays alive inside of Canal. Apex finally brings him to his feet. And now we're looking to 2 versus 3. Heroic still attempting this retake. There's no kid alive on any of these 3 players, so time certainly becomes an issue. And Flamesy even more than that. Apex will be just left alone. A great fight from Heroic on this second map, but it looks like they will not survive the sting of the B. Second map goes Vitality's way. Dacă îl ținea în continuare TSS pe Apex acolo și trăgea, era rege, ești nebun. Dacă îl ținea în continuare, ești nebun, dar nu l-a ținut, mă, nu l-a ținut, ești nebun. N-are nimic, n-are nimic. Bă, știi ce nu înțeleg eu? Asta e pe TVB. Bă, chat, partea bună că Gamer Legion cu mouse încep orice ar fi aici. Adică cumva ne uităm acum la harta cu Heroic la harta 3-a, iar Gamer Legion cu mouse încep aici orice ar fi. Navi joacă pe stream-ul A, în schimb. La Navi s-ar putea să fie delay dacă ești delay la G2 cu ENS. Dar all good, all good, all good. Testați la TSM, i-a sparge el ăsta pe ambele hărți. Mamă, 2 puncte, uai de capul meu. A făcut 2.49 aici și pe asta a făcut 1.96. Uite-l pe GL ăsta, are 1.62 în 13 hărți. Cel mai slab rating al lui e 1.20 de când am venit în echipă, a? Bă. Mă dă bine, 1.12 bine. Val de 1.11, Querțul ăsta 1.03, Zifon 1.03. Bă. Bă, 1.62 are ăsta, ești nebun? 19 ani, 1.62. Au cu static aici, în upper final. Dacă bat aici ajung în finala mare. Dacă nu, pic aici și joacă cu Prizi, Sangal, Metiz sau Into the Bridge. Mă rog, ar trebui să ajungă în final overall. Poate să o dea iar cu extatic ăștia, având în vedere că i-au bătut un halul ăsta pe... Mă, de-au bătut așa rău pe ăștia pe Metiz, care nu sunt fraieri Metiz ăștia. Adică Jachinio, ZTR, Adam B, Sus, Nilo. Nu sunt fraieri cu 61, adică... Cam scundă 1.62. Uite-te la ce nouă. Mamă, ce le faci, Voro? I-a aruncat Voro, ești nebun. Slava Ucraina. Vai. Ei, nici ăsta nu știu că neapărat rău. Uite, știu că toți au avut fraguri acum. Mai dă impact, mai dă impact, dar au avut fraguri așa. Adică n-a fost unul să spargă tabela. A fost echilibrat meciul. 13-11, 13-11. Na, ce vreți? Stațură 13-11. Toți au jucat. Adică și Hobbit 28, dar Axile în continuare mi se pare slab, rău. Să ne uităm la ultima rundă. As well. Yeah, now even the desk predictions flipped, and understandably so, as we go to Mirage. Monty's pick, their second. When you are going. Monty himself up behind triple, won't take contact from Khan, instead swings this bomb plant, but can't quite deny it. Man advantage falls the way of Cloud9, and Hobbit goes chasing kills on the extremities, but he will fall out of the round. A 3v3 retake deciding the fate of this game. Kraz now creeps in very deep within the site, but not deeper than they're ready for. Shot nailed from Perfecto. Bro still so far removed. Worried about more players on the extremities. They're all here. Warozorp chimes in with a kill. Can this be the turning point? He's got to get on the bomb. Electronic has won it with the spam before. This time it might let him down. Out of ammo, and Waro has robbed them. 13-11 as Monty claimed the 2-0. And they recover from that slow start yesterday.
One of the biggest criticisms leveraged against this Cloud9 is the Doamne, ferească Dumnezeu, la ce să mă uit la 10-11? Was aiming nowhere near them. Literally lost the bomb planted. Bro back in the spawn over towards B. They won't capitalize on it. They're not going to move straight in, but that will draw rotations around. Walking through that smoke, that little gap allowed Perfecto to check the site. And now he sits concealed from Bro back in the spawn. Ce s-a întâmplat, mă, runda asta, mă, frate, mă, ca să mă uit la 11-10. Off the flick, has to go back to Palace and won't be able to land Uite situație. Demka right place E here bine, as they move Demka out asta through aici. the lower tunnels. Hobbit caught looking the wrong way. That one's free out in top mid. I don't know if Electronic was spotted there, but if they saw him, they know they've got this 2v1 inside of the site. Axel gets the bomb planted. It's an open bomb plant as well. S-a întâmplat, mă, runda asta de m-a spus să mă uit la ea, că-s 2 la 2 ăștia. Should do well for Cloud9. It is going to come down to Electronic in this clutch, but he's throwing util. They know where he is now. They know he's on the ramp ahead of the molly. Le-a runda Electronic. But wider on the plot. Lol. What? That's a stray bullet if ever you've seen one, and it's going to let Electronic mop them all up in the clutch. Lol. Lol. Doamne, ce se întâmplă? Ce atras la mișto, uite-te și tu. They know where he is now. They know he's on the ramp ahead of the molly, already out onto the Tetris, but wider on the plot. What? That's a stray bullet if ever you've seen one, and it's gonna let Deci s-a dus Gronțul prost că s-a mișcat și l-a omorât pe ăla, ești nebun. Nu mă, s-a mișcat și s-a dus reculul, gen, s-a dus random un Glonț și i-a dat lui ăla în cap. Păi de-aia m-au câștigat și ăștia invers, că uite ce rundă l-a luat ăsta aici, a fost karma cum ar veni, gen, a avut mare bulan aici, dar după i-au bătut ăștia, nu? Nu, mă, dacă te miști și tragi, se duce random glonțul, s-a sărit glonțul ăsta, sus în stânga, na. Doamne, ferească Dumnezeu. Doamne, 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 Doamne. Doamne, da, mă, și-au luat karma, ce vrei, aia e. Pana mea, nu vezi ce rundă au luat, ce rundă au păcălit. Te-am simt melodia lui băiatul ăla de a întrebat de 700 de ori. Sampi cu Nigma, atenție. Sampi locul 81, vezi că o dau bine cu Nigma aici, nebun. 12-8, let's go. Mamă, și-a fost 11-8. Atenție, asta îmi place să văd. Asta îmi place să văd, ești nebun. Asta îmi place să văd. Cred că e... Nu vreau să o răspăți, dar cred că e cel mai bun meci pe care îl face... Sau cea mai bună hartă pe care o face Enigma Galaxy. Versus băieți până acum. Sper să nu mănânc căcat, dar cred că asta e cea mai bună hartă. Hudul ăla nu mai zic, nu vreau să-mi închipui cum e Hudul ăsta, așa de 3 cu 2. Uitați-vă Hud, chat, 3 cu 2. Premii Vilga Puzaz. Ce am înțeles, datorii Eagle acum. My guess, eu știu că Vilga era toxică, dar gen nu de la Ana sau de la fete. Știu că e toxică în general, e singura fată cu care eu m-am certat de-a lungul timpului și suferea rău de tot acum mult timp. Acum nu știu dacă s-a mai maturizat, dacă nu știu care e faza. Probabil era toxică, nu știu. Julian a luat examenul, a plecat și băi Julian, te pup. Vezi că n-ai donat 2 euro doar o dată, să știi. O să-ți ia 2 euro în fiecare lună, că ai dat donație de aia Mountry, să știi. Aș ca bine și cu Infinite? Da, Infinite nu erau de nivelul lui ăștia, Sampi ăștia, totuși sunt locul 80. Infinite nu erau la același nivel. Ana știe rusă, nu, dar vorbesc în engleză. E pe Bogdi, mersi de follow. Cum merge live-ul tău cu lucruri de programator, capul în ochi? Mersi frumos, frate, ce compliment frumos, apreciez mult. Incredibil, ești nebun. Deci Gamer Legion începe la 17:30. O să ne uităm la Vitality acum, care începe imediat. Și după ce ne uităm la Vitality,
Adică o să ne mutăm când începem Gamer Legion, ne mutăm la ei. Sau dacă vreți, putem să rămânem să terminăm meciul aici și ne mutăm după la Gamer Legion. Na. Vedem. Bă, stai să facem giveaway. Face repede giveaway. Băgăm niște cu injaguri de-astea. Alertament de la SL Donk. Pe bune? Pol, nu se pune problema. Singurul pol e dacă terminăm Vitality și cu Heroic. Dar vedem dacă îi conduc rău de tot Vitality. Nu ne uităm, că e clar că o să-i bată. Dacă îi conduc rău de tot Heroic, rămâne să vedem dacă elimină pe Vitality și punem mutăm la Gamer Legion. Cred, nu? Mănușile astea. Codul. Private. Ce dată e azi? 5. Chat, e până la ora 11 asta, dar o să fim la până la ora 11. Deci, don't panic. Gata, am pus giveaway aici în descriere. Îl aveți și pe la săptămânal. La mai are 3-4 zile, sunt 11 cuțite acolo. La săptămânal, dacă vreți să mă scrieți și la el. Dar ăsta e privat aici, doar pentru persoanele de pe live. Normal, sincer, să-i amendă? Da, fair, ești nebun, fair. Se întâmplă aici, au pierdut, a? Not bad oricum, ce ai? Good map, good map, good map. Good map, not bad. Până acum ce am mai jucat versus băieți? Uite, spera bine, aici au jucat cu coach-ul de la, au bătut sperau astea la ăștia la 2 runde 3, dar au jucat coach-ul aici. Restul au fost doar de fete. S-au mai jucat o singură dată versus băieți Enigma. La CCT aici, cu Esca și cu Ens Academy. Ce aici la... A, nu, Nip Impact e cu băieți. E cu fete, pardon. Aici, uite și aici au jucat bine cu Esca. Dar nu știu ce echipe sunt astea, dar ce echipă e asta Esca, da. Nu știu pe băieții ăștia, dar și aici, uite, au avut... Asta e că era mără 15 aici, nevermind. Da. Oricum, pare bine, ești de bun, pare bine. Nu cred că o să aibă, dacă au derby cu Sampi, nu cred că o să aibă probleme la fete, to be honest. Care e limita de shouting dacă Donk și-a luat amendă sau pe ce motiv? Am văzut că a urlat, păi da mă, dar dacă Donk l-a urlat, gândiți-vă că a dat Blade interviu în care a zis că a spus lucruri urâte pentru vârsta lui, ești nebun, ceea ce cine știe ce a zis. Din moment ce l-au întrebat la interviu și n-am putut să zică, una e să zică bot, noob, dalea, nu știu ce, niște banter, dar cred că a zis chestii nasoale, ești nebun, ce ai? Uite, he has a great future, but I think the only thing he needs is to fix his behavior. Sometimes he's screaming really bad words at his age, and it's weird, very sad that nobody around can help me to have a good advice to say to him. They even praise him for doing this. This is weird for me. I would really like to advise him not to be that kind of aggressive screaming. It's different. When Apex is screaming, it's a different thing. He's screaming bad words and you see he means this actually. It's dangerous road, I think. Azi că e diferit față de ce face Apex, știi? Și de-aia, na. A zis Dana la soare care sunt speculate ca fiind interzise, da. 69 or 4x3? 4x3 all the time. I've been trying some 69, but no way. 69 or 16 now? 16 now. 4x3. I play 4x3 as well. I play 4x3. 4x3 as well. 4x3? Yeah, 4x3. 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 I play 4x3. 16x9. 4x3. Mamă, nimeni nu zicea 16 pe 9, ești nebun, ce ai? Nu overpass cel boost ea. Complet inutil. Până faci asta te omoară și oricum sare de pe partea cealaltă dacă vrei să fii cu sniperul. Dar am văzut că l-am lăsat pe Alex, să știam că se ocupă de echipă de vreo o lună, dar probabil a fost trial. Mi se pare good choice, adică cea în care se ocupe full de echipă și să fie focusat doar pe chestia asta și mi se pare că a făcut bine ce făcea, adică pe la Gaming pe acolo. Chiar a făcut o echipă bună rău de tot. Ia.
We asked BTN who would be his tier 2 dream squad. Nexus IGL chose players from TSM, Koi, Bleed and Gamer Legion. Modul Adames, Launix, Volt, BTN. Ok. Very interesting personalities. Vezi că at some point he had modul în Adames. Interesting. Vezi că și pe Volt puteau să scauteze când era pe la ăia, pe la academii pe acolo, pe la alea. Dar Volt acum e la tier 1, nu știu ce să zic. Și Adamezi acolo între, mi se pare. Adică cu ăștia poate să bată multe echipe. S-au dat cuțitele, băi, cred că încep. A? Sigur, nu e fake, nu e un tier tuto, că ăștia au făcut un podcast cu el și cu bătăni și cu sound, nu e fake. Nu e fake. Isaiah, Terraria, The Witcher, Starbound, The Outlast, some horror games. He played 5 hours. Cuphead, good game. Battle Block, Klassiker. Everlasting Summer. I'm scared to click. Huh? Donk? Nu se poate! Ok. Ok. He's just a small kid. Yeah, they're actually gonna come, yeah. Ah, Play of the Year, asta e clip de... Putem să ne uităm la asta dacă vreți când mâncăm într-o pauză ceva. M-a băgat direct jocul ăla cu content mai așa. Counter-Strike Movie. Bă, e tare, astea sunt tare de la SL, mereu trebuie să ne uităm la ele. Nu știu dacă mai avem timp acum, că s-au dat deja cuțitele, dar la asta trebuie să ne uităm în pauza următoare dacă e. Blade ăsta cu Blade l-am văzut. Santare show pro needs to increase your utility damage, yeah. Is going to show you how to increase utility damage in CS2. Zataris has a set position and lineup to throw these upper ramp nades, and he would do so when the contact or execute is happening, and you're going to see this nade do massive damage onto the T's. The reason why this nade stack is effective, look at where the nade lands. It's going to cover anyone on top of the platform towards crane, as well as the position where you would smoke and maul. Ce nade talent, și avea două acolo, nu unul. Vai de capul meu. Ăsta cu Donk l-am văzut. Axile ia ce? Și-a băgat coduri? What? He's actually cheating! Nine! Oh my days! Mamă, nu pot să cred ce line-up. What? He's actually cheating! Mamă, incredibil, ești nebun. Ori am fost eu curior, tu n-ai reacționat niciodată la Teamspeak-ul ăsta? Ai fost o curior, am reacționat la el pe live, dar gen, pana mea, nu știu. Am făcut 7-8 ore de live aproape zilnic. E greu să prinzi fiecare moment. Am reacționat într-o pauză la el, nu mai știu în ce zi. Da, am văzut asta că e FPS drop de la apă. ACO din loganul lui Jaxy, ok. CS2 Picker's advantage explained for one of the best angle holding players CS have ever seen. Nicolas 3 games offense versus defense. Offense 1.34, defense 0.90. Offense 1.50, City. Da. E groasă, mă, e groasă pe CT, ești nebun, trebuie să fii totul agresiv pe CT acum. Ceea ce e marfă că s-a schimbat, se schimbă jocul, e mai mișto. De ce nu se mai dau cuțite dacă oricum se știe pe ce părți se joacă dinainte? Păi ai harta, deci, bă, a început meciul, mă? Bă, de ce nu mi-a zis, mă? De ce nu mi-a zis, mă, chat, mă? Nu da click pe link-ul de la Major, ok. De ce nu mi-a zis, mă, că a început, bă, chat, iau la heroic ăștia la joacă, haide, bă! Nu ai întrebat? Pe asta așteptam să-mi ziceți, mă, frate, mă. 2-0. Heroic, come on, heroic.
close by, but it looks like they're gonna dodge him. Cei o să nu dau click, a zis, stai să șterg link-ul, să nu dau click din greșeală de pe calculator. Apropo, am primit lista cu jucătorii pe ianuarie și o să extragem mai încolo, da, monitorul. So 2-0 and all that Vitality have to work with this Deagle and the SMG in the hands of ZywOo. S-a șters? Ce era? We've chanted ZywOo's names in many arenas around the world over the years. Bă, dar cred că și pe React acolo ar trebui să facem tot același lucru, gen să lăsăm niște oameni care postează chestii și tot așa să facem cu aprobare, că pana mea. Aoleu, n-am scos muzica, bă. Team Liquid not exactly in the strongest form then either. No, not at all. That was a shocking, disappointing loss last year for Team Vitality. Să-mi dau și o comandă de ceva, bine? This be if they end up losing. Well, this will be worse. At least they made it to the quarterfinals last year. They wouldn't have. O să fiu, mamă. Hai că stafeca runda asta un pic, mă uit să văd ce-mi comand, că mi-e foame rău. N-am mâncat după sală nimic. Gearing up for the major, this being one of the most coveted trophies in Counter-Strike. Yeah, I mean the RMR is just around the corner. At least you would have some time to prepare for that, I guess. Eyes on the prize here in Katowice. Ooh, Vitality shifting away. They haven't heard any information. Heroic is being very quiet. Maybe a chance. Mamă, ăștia sunt jos la B și ăștia se duc. SMGs with the MAC-10, with the MP9, with the Deagles to create something. But now that they're in position, again, Heroic's gonna have an easy waltz into the B bomb site. And Vitality just now hearing the telltale signals that they're in the wrong place at the wrong time. Nice clearance on the B bomb site still. Bă, ce se întâmplă, mă? But they're losing players. Nerds is down and Shush has lost a lot of health. He's down to 25. And remember this flank from Apex. Well, he's behind them now, and he finds Shush low on health. ZywOo flies in with that MP9 he saved, and that is a miracle round for Vitality. And Apex giving it all, getting the boys hyped up, making sure. Doamne. First round snatched away and 4 upgraded weapons for Vitality. They come into this with barely anything and scrape together a victory. He's taking time to wipe spit off the monitor as he goes. Apex bucătoare chiar de la Gucci. Zicea cineva că Zivu a făcut 3 milioane anul trecut. Deci, niște ochelari de la Gucci n-ar fi o problemă. Calling them newbies, just the worst insult in esports. E meci de eliminare, da. I like it. It's not just noobs, newbies. Okay. And Shush has got that headshot on Mezzi. What a swift response into the next round for Heroic. A blistering opening towards B. Yeah, Mezzi's been taking a lot of liberties, a couple liberties in the early going. Previously was just, 5-7, lesser weaponry. Now he loses a big one, and that causes Spinks to have to fall back because he knows mid is wide open. Before Apex shifts over to get eyes on it, Spinks has a responsibility of like 2/3 of the map. Yeah, Spinks. He's just peeking between 2 different angles. He knows there's timings as to which he can miss his opponents and they can slip on by and take a lot of control. Apex is in trouble. Uncomfortable. He's calling back for Apex. The timing doesn't work out for the Frenchman. He's brought down. Now Spinks sees the shadow. Mamă, ia vezi flash-ul ăsta, băi. Nice, come on, you Heroic. It's just look how nice and easy and good looking it is when Heroic gets that opening kill. Just works the map perfectly. Apex comes back and Spinks didn't have deep enough information to let Apex know they can be all the way pushed up. Just sidelined. From emphatic celebration to just getting absolutely deleted. He's got to wipe the tears off his face. I mean, Vitality has to be careful. This could be another slow start if Heroic's able to build on this victory. And the biggest thing, a couple kills perhaps for the SMG. They line up. Flames and Shush each get 1. The team kill is mixed in there. But it's just, starting all these maps off so slow is so detrimental. The nice thing for Vitality is the fact that in the previous round they were able to get 4 rifles for free. They've got plenty of money to buy up in this next one. But you don't want to get buried in another 5-1 Come on. 6-1 hole. Especially when you're winning round to shoot, right? If you take a round like that, where you've got a saved SMG, you get in with pistols, you feel like that's just sort of lifeline, an opportunity to build this first half start up. But it hasn't been the case here for Vitality, and we've seen that a few times in the series where they really are struggling to get consistency going. It looked like a mistimed flashbang there between Spinks and Mezzi. Spinks flashing so he can get the peek down the stairs, and he just jumps a little bit too early for when it pops.
Yeah, that is frustration for Apex. You can see him talking through that Bă, with his chat, team. m-ați întrebat de fiecare dată. Nu vă mai zic. Adică nu vreau să vă supărați pe mine sau ceva. Nu vreau să zic că mi-a dat comandă de mâncare. Că am mai avut probleme în trecut și chestii sau ceva. Nu vă supărați pe mine. Bine, sunt o grămadă de oameni ciudați pe internet care ar face una sau alta să afle un număr de telefon, o adresă și să-mi facă după probleme sau necazuri sau ceva. Nu vă supărați pe mine, bine? And they have ZywYY in his prime position, but that's not where this first fight's coming. It's Spinks once again, in middle, under scrutiny, and nearly gets taken out there. He's very fortunate to have dived down at just the right time. Plenty of utility now coming in for Heroic, but yet to show commitment, and Spinks actually gets that information. Well, that's a limp-wristed smoke that came out because Apex had the peak. Here comes a peek over the top of this boost. Mezzi has moved forward closer to the wood, and oh, that's a heavy dismount. That's going to snap his ankles and give all the information left and more liberties from Mezzi. He's frozen like a statue. 45 seconds. 3 players left for Vitality, and Spinks has been spotted, knows he can't stay there, goes around for the peak and brings out Shush. But there's plenty more where that came from, and Vitality desperately needed. They have to take care of middle before they can worry about the B bomb site. Oh, Apex can't convert the second. That's round done. Yeah. ZywYY shouldn't even come close to going for this with the AWP. They're avoiding ZywYY so well at this point. Like, he's not getting involved in these rounds. Don't do that, Nikadoz. Don't do that, because now he's going for it. Oh god, they've offered him a chance. Hydra's soul from his grasp, but ZywYY comes back with the AK, but is taken out in the end. Yeah, you usually don't want to give him any kind of opportunity there. No, that's a bit too much for Nikadoz, and he knew it probably as soon as he was taken down. Thankfully, they still hold on, and it's Vitality still on the back foot. Here's the opening. Double nade and some spam. This flash peek has not worked at all of the 2 times it's been ran. And from there, it's just a trade game for Heroic. Nice and easy. They're up 4-1. You mentioned the Des talking about the vertigo struggles of Vitality. So far, they're up struggle street. M4 for Mezzi. Cum e socolit de la obor, nu știu, n-am mai mâncat de mult de acolo. Cred că am mâncat, de fiecare dată că am mâncat a fost bun, dar na, nu știu. Am mâncat de mult. N-are cum să fie mai avantajos dacă comanzi față decât să gătești. Întotdeauna să fie mai avantajos să gătești. E doar mai convenabil ca timp la ora, n-are cum să fie niciodată mai avantajos. În primul rând la comandă plătești 10-20% în plus față de prețul unui preparat din locația respectivă. Am nu mai aruncați runde, bă. Giving him a couple of chances here, but he's not finding the follow-up, and they give him respect. They drop back, but look at Spinks' positioning. He's behind. He's cutting off this rotation, and they want to rotate because they've got space on the other side of the map. But the issue is Spinks is going to be cleared, and they predict it, they read it, they get the headshot. Ce faceți, băi, Heroic, sunteți regi? And now we transition on board with Tesses, who's ready for his kill. Mamă, derby aici, sincer. Dar ce e, bă, că Tesses e rege, mă, ce aveți, ești nebun. ZywYY and Mezzi are here though at the A bomb site. Deagles in the M4. Mezzi needs a connect. He does. ZywYY adds one more. Double peek. Kicks and gets away somehow. And Nertz. Oh, he was just coming to join up with them, so they have no standing to rotate off. But Flames and Mezzi have to split. Yeah, they know that they can't stay committed to one bomb site unless they want to go for the gamble. And both players are now leaving the A bomb site. This is PayPal și vă dau adresa lui Jaxy din Bahamas. N-am tricou cu Bellingham, nu. Ăsta n-are nume pe spate. E o replică după modelul ăla de la avut ei, cred că la un singur meci cu I3. Știi? E replică de un agent, modelul original. Mezzi gets boosted. Looking for a head towards sandbags. He's got the right read, but Nertz is showing nothing. There's nothing to show just yet. They're waiting for Vitality to make the move and tap that defuse. There's no kit. It's limited time for Vitality to make this one happen. There's the first tap. Nertz peeks on contact with his teammate, and Mezzi has to clutch. He's looking for it. Ce le faci, Nertz? Mâncați și gura ta. Joci ca pe o carte. Bravo, băi, Nertz! Come on, you Heroic! Mamă, să vezi pressure pe Heroic acum! Pressure pe Heroic, băi! Nu știu dacă a fost atât de scump. Acum poate la resell să fie scump tricoul ăsta, că nu cred că a fost tot, adică a fost la un singur meci asta cu I3 și... Dar nu cred că a fost atât de scump la momentul respectiv, știi?
De când am auzit că ăștia sunt israelieni, țin cu Vitality, ce-am mai lipsit de logică? Deci tu ții cu o echipă că ai aflat că unii sunt israelieni, considerând care Vitality au 2 israelieni și Nerds este și el israelian, adică există israelieni de ăștia la ambele echipe. Cum e posibil să ții cu una? Din care-i sensul? E bine, e de tero harta, să știți, mi se pare de tero harta. Trebuie să ia 7-8 să fie pe spate heroic. Chiar nu ar fi ok, dar e de tero harta, să știți. Yeah, it feels like Spinks is Atunci mai ții cu niciuna, ok. He's looking at so many different angles so often. Two of the limited full gun rounds we've had in this game have started out with a heroic kill within the first 10 seconds. So like Vitality on some level probably feel like they haven't even had a chance to play the game quite yet. They're running out of chances. And this is the last chance. And it goes deep. It's Spinks that takes significant damage from it. He's down 55 health. And Nikodos receives a little off the top too. But no one's dead yet. And that's the first sort of round here in Vertigo where we've been able to settle into things. And see a 5v5 for a minute. ZywYY and Flamesy trying to get a little bit more proactive. And they're going to be walking towards Tesses, who's had a fantastic game today. You heard the scope as well. Oh, he's underneath them. Oh, it's Tesses with the double. Ravaging through Vitality. And he might even get more here too. Tesses is just standing in the same position. His teammate Kixan is gone. And now they move their way through middle. Mezzi's in such a tough spot, having to think about 2 positions again. And it's Nerds that takes him out this time. Vitality crumble at the hands of Heroic once again, and Tesses is their nightmare at the moment. Spinks is looking to get him, but Tesses is untouchable once more, finally brought down, but the round's already done. They're so far away from getting into a retake scenario. 6-1, Jason. Heroic are dominating Vitality at the moment. And I gotta give them credit. Like, at a certain level in this series, it's like Vitality's just off. And now at this point that it's happening so consistently, that Heroic is working this map so effectively, they're just straight up beating Vitality. I mean, this is every time they've got a pick, they're splitting this B bomb site. It's been their kind of go-to when they have an advantage. And it's been so hard to stop for Vitality. A lot of it, obviously, when you get 2 kills coming up scaffolding, you just don't have the resources. But just a miss clear. I mean, we've heard... But it's also... Tesses hears that scope. He hears them scope up just above him. So that allows him to position. He's just ready and waiting patiently for it. Yeah, like this. Really well done. They were so confused as to where he was. M-am pus pe mânt că vreau la întrebări. Te pup, Viking, mersi de follow. Și atunci să știi cu 4. Bă, suntem 4300 de oameni la Vitality cu Heroic. Nu joacă Gamer Legion unde avem jucător român. N-a jucat încă NAVI. Hai să batem și de recordul ăla de live-uri, că dacă avem 4000 deja putem să facem 10.000 azi la că stăm live. Man, Monacy just had a super game. Yeah. And he was the player that beat them. Vitality have ZywYY, the #1 player in the world, but he's not playing like that today. He's not taking over the server. He's not individually breaking apart Heroic. And Heroic is staying in that because of this. Tassa's going to follow up these footsteps as you want to make a dynamic play. Here's the deagle spam, here's the weapon. Oh, he knows, he senses the timing. Ce le faci, Tesses, bă? Mamă, ce le faci, Tesses? That is incredible. They flick back to Apex as well. And Vitality stand with just 2 players. And Mezzi's trying to be mighty. He switches to the AK-47. But ce le faceți, Heroic? Îi jucați pe degete! In the map that decides everything. Ce se întâmplă? It looks like this curse is still alive. Bro, Tesses just working these kids. That is so unreal. I mean, it's so well calculated as well. You hear the spamming from the deagle out of ammunition. Let's go, boys. To be the safety net for Let's go, Heroic. Let's go. And Tesses just destroys everyone. What a transfer onto Apex. Let's go, boys. Let's go. This is where you're like, yeah, Monacy wrecked you yesterday, but how would you like to have one of those games now? How would you like it if it's your turn? Back-to-back maps, Tesses is. Și vedeți că asta e o hartă nu așa foc pentru ZywYY, Vertigo asta. Și asta, atenție, că vă înțelegeți, Heroic îi bat 7-1 pe ăștia pe Vitality, în condiții în care Vitality au ales versus multe echipe Vertigo. Come on, you Gamer League, pardon, you Heroic.
Hai că la ritmul ăsta se termină exact când începe Gamer Legion. Come on. Had a few weaknesses here and there, but no excuses this time. You've got M4s across every player and a decent amount of utility. And once again, it's like Vitality just playing in like a recovery mindset. Like, we had to get something in this half. Been able to do it at points, you know, particularly on Anubis, they were able to come back into it. Tessus, this time is slapped away, this time given a slap on the wrist. He's damaged and scared off and will not continue his push on the A bomb site. So instead, Heroic will transition their gaze to this B bomb site instead. And Mezzi, well, he's had a tough time. He's here again alone. His teammates are starting to drift over on that rotation. Deja cu Gamer Legion pe Vertigo, antrenament heroic. Mamă, ce ai, mă, ce le fac incredibil. This is going to end up being a fake, though. The question is, can Nerds create anything? This is how Heroic have built this lead, as well as find an opening pick somewhere, work the map. Oh, Mezzi has to get out of there. Crosses into the smoke he just threw down. And because Nerds was elevated over the wood, it's an easy kill for Nerds in the end. And Flames pulls his grenade, and oh my god, they're pushing in. Fortunately enough, they get back around the corner, and Flames, he is allowed to stay. Mamă, ce timing, aoleu! Oricum e bine. And this time punished by Flamesy, but Nikodos moves forward in behind those sandbikes, and this bomb is looking to finish on that B site. Spinks had a chance to end it there and now, but here he is inside. Woo denies that bomb plant, and there's no time for Nikodos to get back. ZywOo has saved them. There's time. Unlowy there is. He's coming back, and ZywOo's actually got a good position still. Okay, Nikodos, he was faster than I thought. He was closer than I thought. And with this AWP, he might just pull Heroic back into this round. ZywOo has to win it, and eventually he does. Ai, ce bine au stat ăia doi acum B, i-au ginit direct. Ce bine am stat, bă. Sta bine 2V aici. După mai ales că murisele ăsta B au stat bine. Wow. Smoke gives away the indication someone is there. Thankfully, Spinks and ZywOo can just barely hold on. So their first tactical timeout for Heroic, his Vitality. Hai, boys, hai 4000 de like-uri, let's go. Hai să ne bate recordul. Hai să ne bate recordul de like-uri. Ba, simt că putem să facem peste 8000. 1100, 1200, 1300. Deci el a căutat, păi nu mai avea 10 secunde, n-avea cum să plateze lângă el. Ce făcea, planta și putea să iasă de și din stânga și din dreapta. Adică n-aveam unde să planteze acolo. Mai avea 10 secunde, dacă avea 20, putea să fugă înapoi, ceva de genul. Te pop, Xanule, mersi frumos! Fața lui Apex dacă pierde gold. Ce ai, mă? Aur, ești nebun. Live-uri non-stop cu CSGO! Dacă s-au încărcat și căștile. Clipăceau aici, era butonul ăsta, făcea ca toate alea, cred că mai aveau 10% baterie, dar le-am ținut, l-am încărcat 2 ore, 100% sunt full. Nu era plantat, de-aia s-a dus după el. De ce crezi că stătea Zivo ascuns? Ce facem în Kicksan ăsta? E full Mac? But this is Tessus. Yeah, Tessus gets another opening. That's a good find. Apex is forced out into the open, taken down by Kixan. Now, the ball is still dropped way far back at the base of the ramp. It's back on the bridge. Nerds has got to go pick that up. There's time for Vitality to recover this still. Yeah, but Kixan's taking so much space. Look at this. He's pushed all the way up into the site. So even if they come through elevator, if they're distracted by the players actually inside of the site, this might set up Kixan with that Mac 10 to do some devastating damage. And Vitality still all the way off. They're coming back now, and ZywOo is considering the position that Kixan is standing in. ZywOo gets that kill. I don't think it's enough for them to go forward. Oare se poate cu AI-ul ăsta, mă, să schimbe donația asta din live-ul nostru cu CSGO, să fie live-ul nostru cu CS2? Tot asta se poate. Sunk their teeth into this post plant, and yeah, Vitality just holding on the extremity now. Even though ZywOo gets that kill, it's not enough to open up the retake opportunity. This is the danger of losing so many opening duels throughout this entire half. The fact that Heroic has just worked you wherever they wanted is you never know if it's just like 1 or 2 people challenging you to take map control, or if it's like this, where it's a 5-person explosion on contact. Yeah, that's because like Kixan and Tessus have been so impactful alone. Getting those entry and because you can't stop them anywhere, you have to respect everything still. It's causing slow rotations, and Vitality's in a very tough position.
Una bună 10 rele, cum zice melodia pentru mama. Haide mă, comand, eroi excepționali pe Vitality ăștia. Oricum e turneul underdogilor până acum. Singurii care au confirmat sunt FaZe până în punctul ăsta. Spirit, nu s-a așteptat nimeni să prindă play-off așa de lejer. Deci singurii care au confirmat până acum sunt FaZe. Și ar putea G2. Ar putea G2. But this is a little better. More pressure applied to ramp, and Apex uses that smoke that's nuked open to take a headshot on TeSeS and stop him from just destroying their ramp control. Vitality n-a gen play-off și ne supărăm ca la NAVI bătaie de la Spirit. Levels, pe bune. Mi-a ajuns mâncarea, bro. Let's see if they can convert this 5v4. They should be able to, playing passive, 2 players on Heaven, Mezzi behind the generator. Get your 1 kill on their entrance and play for the retake. You have utility. Plenty of Molotovs, plenty of HE grenades. But Heroic have plenty of time. Got space now on this B bomb site, clearing out quad. All of the positions that Mezzi once stood in. Spinks for the big headshot, but look at Kicksan behind enemy lines again. There's a player inside of that smoke, and it's Mezzi. The elusive Mezzi is taken down. Kicksan clears the smoke, knowing the player could be close. And that shadow betrays Kicksan in the end. Flamesy able to pull it back, but I cannot believe Heroic have found themselves in a 2v2 with a bomb down. And Vitality have to retake. Nikita's kind of stuck out in the open. This is a little dangerous when that smoke fades, but he knows he's got a little bit of time while the Molotov burns. No more utility for Heroic. Oh, this could break Vitality. This could be one of the final blows. Nikita tops up on top of the double stack, gets 1 headshot. They're not on that defuse. It's Zai will win this clutch, and now he's going to stick it. Now he's going to hold it. The Frenchman can't get it done. Slashed up in the smoke, and Heroic finding 9th round. They are punishing Vitality on this 3rd and final map. Yeah, so much chaos, and I think Vitality might wish that they had moved and shifted some positions at some point. They chucked out a lot of utility, so I thought one would at least slide into the bomb site. But they had 3 players essentially around this generator. Not a lot of room to maneuver on this defense, and eventually all of them are found. Heroic is burying Team Vitality. The energy is high in the Heroic camp, and for Vitality, it is completely flat. There's nothing to scream about, nothing to be happy about. And they are now in a position where they have to scrap just 3. And their CT side is the best case scenario. I don't even know if they're going to get that chance, because TeSeS, who has been lights out all half long, is back to his old tricks, and this time Apex takes him out. Traded though by Nerds. Yeah, 1 for 1. I think Heroic's going to be just happy with that as well. They have the control. Look at the rotation. Yeah, everyone's here from Vitality. The follow-up execute is going to have to be perfect. They almost have to bite down on something, but because the reaction Ce didn't faceți, băi, Heroic? they're now sending those players back. Am luat o rundă, nu? They've seen it so many times. Hai să ce doi mă, tată, mă. This next hit is going to come from. And everywhere's been successful, so Apex is going to have to back off, call back the teammates that just rotated away, because Heroic's coming in hot. Heroic are toying with Vitality at the moment. I'm coming in hot. Apex, nades fly towards it. Vitality yet to get a No, kill. they don't have the utility to stop that plant. Sure, a kill comes in from Zaiwu, but the bomb is now down, and Apex moves through like a predator, lining them up. Nearly a chance to end it on his own, but that's Mezzi's job. Nice try. Și-a luat Zivula, mă, nu pot să cred așa ceva. Nu pot să cred. One step away from knocking out the world's best. Wow. Chat. Pauză 2 minute între hărți. O bag să mănânc ca să termin până la finalul meciului. Acum să vedem ce fel de meci va fi. Unul mai scurt, unul mai lung.
Deja mănânci, am comandat de aproape, m-a durat, cred că 15 minute, nu știu. Maxim 20. Ceea ce facem? Rămânem să vedem finalul aici. Să vedem eliminarea Vitality și ne mutăm după la Game Legion sau... Ok, bine. Ne mutăm după la Game Legion, da? Bine. Că mai poate, poate apucăm, poate pierdem câteva runde, dar după oricum vedem tot BO3 la Game Legion. When you ask a player about which events they want to do well at, they'll say Katowice, Cologne, the majors, and currently Vitality as world #1 sit in that Hall of Heroes facing elimination in groups. Yeah, it looms way too close than they'd like, way closer than they'd appreciate. 3-9 is the scoreline from Vitality's perspective heading into the second half pistol round. It can all come crumbling down oh so quick, and why wouldn't it? Heroics had their number. This whole series, Heroic has felt like the better team, and Vitality has just barely been able to hang on. That switch better flip right now. They're moving out middle as a pack here, Vitality. They're not going to be detected because the push for Heroic is coming down the ramp. They're trading position. Heroic might find themselves in a really good spot if they continue this walk. Yeah, I mean, they're going to be busting up the stairs on a flank before anyone really expects it. Mezzi's about to... Oh, he just checks the flank. Good find. He knows there's one more. Now two. Calling it out to his team, and they're going to bail out to the A-bomb site. This pistol round got real weird, and Vitality's found the escape route. Yeah, Mezzi's positioning there gives them all that early information they need to change their idea right at the end. But Tessis is coming back up that ramp. This fight is still on, but it is now gone. It is quelled as Spinks and Flames find all three right at the end. That's the pistol that Vitality needed. Yeah, it really is. And let's see what they can build upon with it. This is where you want to see the championship experience of Vitality come through in this half. No quit. Don't play like you're down 3-9. Don't play with that nervousness we've seen throughout this game so far, right? They have been very cagey. Maniac was saying on the desk that they have that sort of personality about them right now that they're playing a little bit timidly. I think a lot of that comes from the fact that they can feel they're not playing their best game, both individually and as a team, and that's where the kind of Tib in nature, that's where the miscues are coming from. But at a certain point, you got to accept that that's the Vitality you're getting today and see what you can do with it, because historically, the best teams in the world can overcome that. Well, Jason, they've better overcome this stack they're about to walk into. USPs, the P2000s. It can't go wrong for Vitality. And so far, it hasn't, and it won't. Tesses stuck on default. Last player here for Heroic between Vitality and their 5th round. And he will not part them from that. It is 5 now for Vitality as they withstand the full eco. Yeah, this next gun round is going to be critical. The interesting thing is like how much of a run does Vitality have to go on before they can allow Heroic to win another round? Because every round hurts so much with Heroic already at 9. They're just 4 rounds away.
And they were knocking Vitality out. And they really struggled to find any sort of consistent success in that first half at all. They weren't able to string rounds together. They weren't able to find anything in that first half of play. So they've got to hope it's a completely different Vitality on this T side. Not a single round in that first half in a row. Early flashbangs and spam, and Apex with his MAC-10 doesn't want to deal with it. He'll use that to create some space, but this isn't the moment. ZywOo's got the AWP out immediately. As soon as it's available, it's in his hands. Flames has that sort of test role we've seen in the first half. He didn't spot anything, though. And Nikodas is now with hearing them fall back. They want to go for the follow-up peek and might be right into ZywOo. Might be exactly what Vitality's hoping for. Oh, there's the swing. It's actually Kicksand that will fall to the hands of Flames. And they still have the AWP here that's been undetected, yet to ring out a shot. And there it is. ZywOo's AWP has found some presence here in the round. It's Vitality up a player, and they are now moving off. They're leaving A and going back to this B-bomb site instead. Yeah, clever little play from Vitality to lower that defense back into a deep peak, back into the AWP. And now they got to hustle to get into this site because Nerds is on the rotation. Shush, you got to deliver something that makes your teammates think it's possible, and they almost lined up for you. From here, should end up being a save, but Nerds is going to stick around just in case. Yeah, Vitality lost a 4v2 on Mirage in this kind of scenario in the post plant. I think that one stings a little bit too much that they'll let it happen again. So Heroic, you're going to slip away. They're going to go for that save call. And this is much better from Vitality already. Bit of attitude, bit of punch. And 9-6, and that gap in MR12 really does shrink very quickly. If you get a very good start, you win the pistol, convert it, and get that first gun round. Nice kill from Flames, and ZywOo making sure he can hunt down for the trade frag. Little stutter step from Mezzi, and Shush gets knocked off the building. Now within 3 is Vitality. Terrorists win. Little bit of insight, not much, into the mind of Te pup, băi, Andrei Rege, bine ai venit! Scuză-mă, eram și eu cum. Heroic can do even with these weapons. And a timeout called from Heroic, coming up with a plan with which to use these 2 weapons that they saved. Te aștept pe Discord dacă vrei pe Steam. La membru light pe Steam, să știi. Yuri, Wizboy, zic să mersi de follow, bă. Remember, and this is what makes this kind of little bit of a contest out of Heroic so interesting and Gamer cu pistoale, let's go! A brand new team. They have not had a lot of time together. They don't have all the plans and all the protocols and the deep playbook yet because they haven't had time to develop it. And it was one of the things that Vitality talked about in the interview before this even began. The time that we've had together, they're a new team, we're not. That's a huge advantage for us to lean on, but it hasn't felt that way today. It hasn't actually manifested itself inside the server. I think the experience and the expectations of this team from Vitality are Nu, Cristian n-are treabă spălatul cu tricou cu Navi, că l-am căutat, nu e nici la spălat, nici rufele spălate, nici în dressing, nu știu unde e momentan tricou. Poate e ascuns, cine știe, habar n-am. Nu-mi dau seama pe unde e tricou în momentul de față. Că am un singur tricou nespălat acum, ăsta super elastic, e unul cu România, portat mai pe, nu știu, săptămâna asta mai. Și cumva, acum n-am nici care face acolo. Am cam mașina de spălat capul și ST. Resim o sponsorizare bucovinească. Aștept în 2017, ești nebun, dar n-a venit. Las! E bună, îmi place. Alexander are și tricoul cu Navi. Dar sunt prea mare să mă încap acel tricou, scuze. Nu că l-am căutat cu Alexander înainte de live și nu l-am găsit. Și mai am un singur care e cu semnături, v-am zis, și n-am cum să... Bine, to be honest, trebuia să mai fie un tricou, că eu am comandat 3, dar... Am comandat un tricou cu IEM, parcă pe care să-l dau să mi-l semneze, un tricou cu Jaxy și unul cu Alexa și nu știu ce s-a întâmplat. Te pup, Andrei, mersi de un gifted, să rămână. Thank you, brother. Te aștept pe Discord. Cine pierde merge acasă, da.
Geeksan will hang around though. He's only got P250 and some Kevlar, so maybe he can bring a player down if they were close. But even then, he's starting to drop back. Yeah, that M4 in Nikodaz's hands is recovered and passed away. They've gotten away with it. So 2 weapons brought forward into the next round. This stack that they had, that they tried to position in the right place, kind of fizzles out. Okay. All right then. Yeah, that's a way to do it. Bomb goes off, and Vitality now within 2. You didn't think they were going to go away that easy, did you? Now you see them listening up, a few smiles creeping out. They're listening to Nerds. More smiles on the faces of Vitality as they come back in this. Yeah, and this gap is being closed extremely. De ce nu prea au giveaway sponsorizări la brandurile afară de gaming, primesc oferte sau nu acceptă? Nu sunt atât de marketați spre zona aia. Uite, Ana, de exemplu, are în România, dar... Sau au, dar nu știți voi, că au mai avut așa simple, au mai avut chestii sau, dar... Na, ei sunt foarte relevanți în zona de gaming, adică... Și îți dai seama că sponsorizările o să vină cu produse relevante. Mamă, toate. În general mai au jucătorii pro care fac stream, știi? Mai au chestii separate, dar... Come on, you heroic! Man, how's he get 2? These legacy heroic players are just inflicting pain on Vitality in this map. First one, plus că ideea e că trebuie să vină și niște sume date nejustificate de bani pentru ei. Adică, gândiți-vă așa, dacă Ziva a făcut 3 milioane anul trecut când a luat Major-ul, ce bani îi dai să-ți promoveze ceva care să-l intereseze? Când probabil mai are niște milioane, poate, dinainte făcute, știi, sau, na. Adică, cât să-i dai? Câteva sute de mii, nu știi dacă merită după, adică nici nu are un social media atât de mare, înțelegi? Adică la Simple, ok, na, Simple Fallen, de exemplu, Fallen a mai făcut o felul de chestii, dar... Oh, dar are chef Zivu, harta asta. Okay, well, we saw Heroic able to work the 5-on-4s from the T side just day after day, round after round. Looks like they're going to do it again. Flames gets aggressive, jumping up on the sandbags. Tessus is blinded. No chance. And now the map controlled by Vitality. Not a piece of damage taken yet. Ai vorbit să testezi un mouse Vaxe? Nu, dar sunt foștii de la Zoe de la Vaxe. Gen aia care au făcut mouse de la Zoe, acum sunt de la Vaxe. Deci, îmi cam dau seama care e faza, adică poate să fie foarte... Dar, repet, v-am mai spus, sunt foarte mulți mouse buni în momentul de față. E vorba strict de preferințe în punctul ăsta. Te popile, am mers de 5 gifted-uri. Through that smoke, Kicksan's gone and Nerds has to save. Yeah, Kicksan's just trying to get lucky. He does that a lot, doesn't he? The thing about Kicksan, though, it is an interesting talking point. The fact that he did have that great run back in Paris. There was a lot of underdog runs at that event, so sometimes you miss out on the storyline. You don't cover it as much. You know, Shuei made it to Gamer Legion, now he's in Mao's, but Kicksan stayed with his team. He stayed with Apex for a decent amount of time after that major, and maybe a lot of people put it down to just a fluke and overperformance. We've seen JL. Păi nu, Zivo a luat probabil ăștia de la Vitality, cred că au luat cam 1 milion așa din cutia aia, că tu dacă ai bătut major-ul, pe lângă banii de stickere pe care iei 200-300 de mii, mai ai bani și din cutia aia de Champions, unde toți banii se duc la tine. Și atunci au toți banii. Procentul ăla totul ajunge la tine și atunci probabil au luat 1 milion și ceva Vitality cu tot cu price pool-ul de la Major și așa, poate spre 1,5 milion. Dar din moment ce zicea cineva că a declarat Zivu 3 milioane anul trecut, probabil, na. Salut, Andu. Frumos, frate, scutirea aceasta pe care nu am văzut-o astăzi, e ok. Yeah, they're gonna fully invest here. Deci la Gamer Legion, bă, pierd Vitality și ne-am zis să terminăm meciul ăsta, că deja l-am început, știi? Și după ne mutăm direct la Gamer Legion, bine? Dacă erai abonat, ai văzut că am streamat? Nu, frate, mă refer la meciul de diseară la Navi, că n-au jucat Navi până acum. N-ai înțeles. Mă refer la meciul de diseară. Dar e ok, frate, e ok. Du-te la FCSB, ești nebun. E ok. A câștigat am trecut 3 milioane? Păi probabil salariul ar fi, na, bănuiesc că dacă are vreo 50.000 pe lună,
506.000 din salariu, probabil a luat și spre poate 2 milioane de la Major, plus și-a mai luat de la premii de la restul de așa, păi ia-ți banii, nu? Au și câștigat multe concursuri astea de 100.000 anul trecut, de 1 milion. Au câștigat și Gamersate-ul și Blast-ul, parcă Vitality ăștia. Major-ul, nu? And we'll start this round at sandbags instead. No one from Heroic committing round corners, letting Vitality have that space to work with up the ramp, but delaying them with their own utility. They've got that waterfall smoke coming down. Tess says don't walk around that corner. He drops on back. So some control given Vitality. Apex is going to work with that and just be patient. Yeah, even advocating the position over at sandbags as well as the rest of the defense goes passive. Au câștigat, nu, pe Fall Final n-a avut 1 milion, au câștigat War Final care a avut 1 milion, Gamersate care a avut 1 milion, de-aia zic, adică au luat de acolo 100.000, cam așa. Tesses is the player tasked with holding it though. He's transitioned into the sandbag silently, actually rotating his forces over towards this A-bomb site instead, and that has given a chance for Spinks to move forward because he heard the steps. He knows that there has been a transition of the watch in middle, and this is giving space to Spinks, and he might just devastate them with it. I guess it will go. 30 seconds, this could be the move. It looks like it will be Spinks that takes them out. It's 1 kill on Nikodas, and now it's panic stations for Heroic. They've got to worry about that elevator split. Well worked from Vitality, and they're into the bomb side, but kicks down undetected. He's still at short, and that bomb goes down. Vitality have to realize they haven't fully cleared short side, and now with that flank coming up the ramp, they look towards it. It's now just Nerds left, a 1v3 in front of him. He's got Chat la 4500 de like-uri, mă dezbrac pe live. No utility here, but he switches to the AK-47 for that instantaneous headshot, and he's hoping he can get a few of them. But that Molotov picked up in the last second for Mezzi has locked him out of this, and he will fall to the hand of Spinks. What a sick mid play coming in. It's all the information of that sprint from the mid player over to from Tess's. Those footsteps given up let Spinks know he had the perfect timing to just wrap around that A bomb site, and because the execution at A is happening at the same exact time, nobody's considering middle. No one from the B bomb site shifted. You even got a follow-up lurk in middle as well. That's effective from Mezzi. Perfectly played round from Vitality, but they're not out of it just yet. Another buy, another AWP for Nikodas. Vitality fighting tooth and nail at this point, but Heroic not dead just yet. Perhaps enough life to close this and knock Vitality out. Just moved away as Nerds took up an angle to watch it. Nu mă, chiar e spălat, e jebunii. N-aveam, crede-mă, n-am cum să fake-uiesc că-l miros, că n-ai cum să-l miroși când e de așa, nu. Încă mai erau jumătate coși de la de rufe rămase de-astea nespălate, de ieri, de azi, de... Și nu era în alea și de-aia zic, era undeva. Nespălat n-avea cum să fie dacă nu era la rufele de spălat, că știu când l-am dus acolo, deci era clar că e undeva ascuns. Dar nu l-am mâncat așa de spălat. Era doar pitit printre niște pantaloni. Nikodas at the corner, that's been Molotoved out frequently. Eagle la Heroic Vitality have so much utility. They've done this so economically speaking in terms of their utility. So they're just going to be forcing these Heroic players further and further back into the bomb site, giving Vitality the space they need. But there's that shot from the AWP, it sticks around. It's consistent, it's persistent, and the shot from Nikodas is only one. ZywOo able to reply, and Vitality up a player now. Yeah, but your final boss is still here, Tess's. Does he have another play in him coming through the missed opportunity as ZywOo backs off. Yeah, 4v2 now for Vitality. 20 seconds yet to plant the bomb. No utility to deny that. If Heroic had nades, they could stack that planter, but they just don't have it. They just don't have the resources, and the plant is going to come through with enough time. Spinks' headshot has put Nerds in an unwinnable situation here. La Heroic, scuze, Kixan, iertați-mă. Știu că a fost un concurs până să vină Kixan, iertați-mă, iertați-mă, aveți dreptate, da. Am uitat. A fost Kixan, a fost ăsta parcă un concurs la un moment dat până să vină cele mai top emotori am dus și Real Madrid. Deci uite la Game Legion că îi conduceau Heroic ăștia 9-3, dar aparent Vitality's offense is looking like a well-oiled machine for the first time in this series, and thank God it's finally showed up. They broke it Heroic down, just bits and pieces here. Nerds with a rifle, everybody else on an upgraded pistol.
Vitality have not seen a ticket more golden to go ahead into the lead. And that's ZywOo's shot ringing out. Testis on the receiving end. Eu v-am zis că e hartă de tero. Șansa lor era să ia pistoalele, dar așa fără pistoale. You've got to hope that this rifle of nerds does way more than it should in this round. And the dismount is quite loud, but no one from Vitality committed up the ramp. Vitality's been so slow and patient and just playing a really strong fundamental game. It hasn't been any like ultra aggressive entries. No fast rushes, catching people off guard, not really a whole lot of cheese going on, just a solid game of Counter-Strike from the T side of Vertigo. Both teams shifting over to the A bomb site. We'll get a clash. Oh, it's a free kill that for Nerds. Apex crosses too far in the open with no help. Vitality stay committed. The bomb among the pack. It's Mezzi that carries it forward. ZywOo, oh, timing, unscopes. That's the swing from Kickstand. That's the kill. And this could now be disaster, but Spinks and Flames pulling it back. And they absolutely needed to. Here's Shush up top, and he is caught. Starting to get a little worrying there, Jason, just for a moment, but Flamesy and Spinks come out on top. De cineva asta din lumea ce se uită la CS, se uită doar pentru pariuri? No. În care pariază, dar nu sunt așa mulți. Cel puțin în România, dacă au pus 100 de oameni la pariuri pe chat aici, e bine, ești nebun, ce ai. And Vitality can breathe easy after a little bit of a scare. And you're right, just the chaos, the utility, the smokes that are down everywhere. That can get incredibil ce T-side fac. Heroic. This is their fight. This is it. The last legs they stand on with the. Nu uitați că aveți un oh, pardon, stai că eram 2 secunde. Nu uitați că aveți un giveaway în descriere cu o pereche de mănuși. Numai așa, freak, dar merge o pereche de mănuși în Jaguar. Un giveaway privat doar pentru persoane care sunt pe live. Dacă vreți să participați, aveți linkul la giveaway, în link acolo. Hai mă, ține mă. Te pun Mădăline, ce zici? And maybe a bit more for ZywOo, as he has eyes on Nerds around that corner, waiting for an overextension, predicting the position of Nerds, and the swing is out, but it's with a flash, and that gets ZywOo off the angle and keeps Heroic a player up. But it's not over yet. Nerds still has work ahead of him, but he's changed his position. And this position could be so strong, it could be so effective in bringing Heroic to 11 rounds and bringing Vitality to the brink. It's Nerds with the headshot, and Mezzi took damage. Pe Thailanda? Ah, da, chiar am văzut că sunteți în vacanță. Redau băieți de tine că e singurul om care se duce în vacanță la sală. Ceea ce, mă rog, e de judecat într-adevăr, dar știi cum e. Dacă vrei summer body, trebuie să lucrezi și iarna, nu? Come on, you Heroic! Si se puede, băi! Davai! Let's go! Unde ține să facă anul ăsta? Nu știu. Parcă s-a anunțat anul trecut, nu? Am o rundă asta, bă, că nu mai au așa mulți bani. Au unul nou după, adică o să aibă Galil cu dalea, runda asta, hai. Mamă, 7-2 mouse. Ai. Saudi Arabia ta? Ok. Re-aggression though from Heroic. Oh, it all lies on this. Oh, Flamesy close. Money on the brink for both teams. This round will likely decide this. But look at the stalemate. Look at how they don't want to actually commit to that fight. Such a tough fight to lose when the round has so many implications. Dar uite ce bine sunt iar Vitality, au 3 molotove, dar mai au un smoker, mai au un singur smoke, asta e o 2 smoke-uri nevremai. A little bit more aggressive, using a boost again this late in the round, but look at Apex, he's looking for it, Apex has the read on it, and he doesn't get the kill. Mamă, nu viață, bă. Down to one single health point, and Spinks can activate now through middle. He's been an absolute predator when given the timing.
We watched him win a round from this position earlier on in this half. He's looking to do it again in the round that matters most as Flames, Messi, and Apex come in with a trio of beautiful kills, and it's just the cherry on top with that lit lurk through middle from Spinks. Nerds, no hero play this time. Vitality, find 12 first. Vitality is more than happy. If you're going to give them that much ramp control for that long, they're more than happy, as they've shown throughout this half, to just walk up and execute. Look at that little glance down from Apex. Te mă, unul vieții mi prindea un glonț și murea și Flames ăla, murau amândoi acolo 5-3, băteau, ești nebun. He's likely got it, but he does come back, as we could see, and get it through the boards anyway. 12-11. Vitality, one chance to win in regulation and let loose that deep sigh of relief. Nerds grabs one on the way out, but it doesn't matter at this point. It's about to swing that's coming his way, and Nerds has lost everything, and that is a sound of celebration, a squeal from Apex. Yeah, you could hear that muted scream. You could feel it. Yep. All right. Heroic's able to scrape together some rifles. Decent utility as well. It's not bad, actually. It's pretty good here for Heroic. The biggest problem is the nades, because that's what you want to have to fight for ramp control if you ever want to. I wonder if we see Heroic actually step up and challenge so that Vitality can't just sit with ramp control for most of the round. It means putting yourself in harm's way with ZywOo's up on the other side. Kixan hops on down through short. It's Tessis with that first kill. Oh my god, Kixan walks right into Apex, and just like that, Heroic have the first 2 kills of this round. They don't need utility, they just need bullets, and they're moving forward through that ramp. They've got full control, and Vitality put down to just 2 players, and Spinks is barely alive. I think Vitality caught off guard. They've been able to have that ramp control almost Heroic! round after round, and they're so shocked, I think, to meet resistance. Shush peering straight down. Spinks has no HP for a trade. Mezzi's gonna be easy. This one's overtime. Heroic stand tall when they needed it most. A rough half, but the final round is theirs. Vitality were coming back into this. They did so much to get to 12 rounds, but a hero moment for Nerds in regulation and the comeback to overtime. This new look Heroic are still dancing with the greatest. Okay, here we go. First map overtime, third map overtime. These teams neck and neck. Second map 13-11 victory for Vitality. Neither one of them relinquishing for long. And everyone's got money now. No more economic issues, although still a little bit of frustration. Vitality just want to be done with this matchup, man. Yeah. They just want to get through it. They're ready to just chill. Vitality pushed to the verge of collapse. But we reset this game again. Vitality focusing up towards the bottom of the ramp. Mamă, are și meciul ăsta 3 ore jumate ca popa, aici nebun. Mamă, 8-2 mă auzi? Vai de capul meu. This time it's not in your face control and defensive A ramp. It's a little bit of a trap setup that will start getting busted by Molotovs. No, 2, mamă. Which means so does the Sandbags and so does the Crane player. Counter nades raining in for Heroic and doing damage. But Nikodos is starting to activate it. It's a missed shot and he can't fall back because the flames at his feet keep him in position. And Apex will make quick work of him. Nice shot from Mezzi, whizzing through that smoke and through the box into the brain of Tesses. Plant coming through. Okay. He's gone. He's knocked out by Nerds. And that bomb is not planted. And this round is not over because Nerds is their reckoning as he comes Mamă, ce le faci, Nerds? Cămaniu, Nerds! Delivers death right to their feet. And Spinks is left in a 1v3. Heroic! He's come back up through short. Everything to do still. And he does bring down Nerds. With 30 seconds left, this round is still doable for Spinks. Ce-a făcut, mă, da molotov aici să mă original, nu mai are. Se da molotov singur, ești de bun. He's cost himself at least 5 seconds, and yeah, it's going to have to be a mad dash. Pick up the bomb, sprint to the site.
And Heroic know with this limited time, he has to commit to it. They think he's likely on default, but it's an intelligent play to plant on the offside. But they Come on, you Heroic! Come on, boys! Not on that default spot. There's You no got way he this! could have got 9-3 Gamer Legion, hai cu pistoale Gamer Legion, să prindem și acolo meciul. Hai cu pistoale Gamer Legion, 9-3, 9-5, counter pe overpass, let's go! Dacă mai era Cadian la Heroic, tot pe ei țineai? Nu, știu. Bă, în punctul ăsta, majoritatea oamenilor, ca și mine, ținem cu toate echipele versus care joacă Vitality. Nu avem neapărat o iubire prea mare pentru Heroic. Ținem doar ca să-i bată pe Vitality, să-i dea afară de la Katowice fără să câștige niciun meci. Doar atât. Nu fac promovări la sucruri de 5, nu. Fac promovări în general. Snappy sung his praises many a time when he wanted to pick him up for his team, and outside issues, outside of the game, couldn't get him into the roster in time. He had other obligations. Chiar că e singura dată când ținem cu Heroic să mor. Come on, you Heroic! Hai, mă, băieți mei, mă! Dacă azi pe Gamer Legion joacă câștigătoarea de aici, cel mai probabil Vitality. Cum adică cel mai probabil Vitality, frate, că e bat Heroic? Haide, mă, come on, you Heroic! Oricum avem tricoul superior astăzi. Oleu, și puma asta pe piept. Ce-a dat așa tare în mine, da. Nu sunt hateri, zi, mă, ce e viața mea, zi. Mare dulceață de băiat. Sau mor de noi dulceață de băiat, zi, ești nebun. Deci el acolo, el cu profesorul ăla de istorie să mor acolo, sunt la dulcețe amândoi, n-ai ce să... Prea băieți. So the drift back from Vitality. Maniac, nu mă uit la meme-uri aprobare, mă uit doar la meme-uri postate acolo, înțelegi? Nu mă uit la meme-uri aprobare pentru că nu vreau să mai am probleme cu... And it's one for Nerds. Could he get a second? He absolutely will. Nerds is just so good right now. Heading into overtime, he's just up the gear. He's unplayable to a certain extent. Vitality's missing a little bit of utility though. That flashbang went up and didn't go deep enough to blind his position. That's why he's able to get the second kill. That'll be something they see in review. Well, Kixan has moved in the cover of the smoke, but ZywOo's on the other side of it. It isn't the ZywOo today that strikes fear into his opponents. Cum că joacă bine Zivoare, 19 cu 13, e cel mai ok de la el, de ce zice? Ca că nu arunc, că nu-i cară și asta e altceva. Hai mă, nu ăsta heroic, mă. Spinx is being so passive in this mid lurk. Mamă, ce faci Kixan? ZywOo's down and Spinx, yeah, he's just nowhere to be seen, so it's all on flames. He alone with that bomb. 20 seconds left. He needs Spinx to go right now. He almost needs Spinx to just sprint around that corner if there's any. Bravo, băi, heroic! Come on, you heroic! Doamne, cum le întoarce viața asta și cum le face bărbosul pe toate de... Ajungem noi să ținem cu heroic în 2024 pe 5 februarie, în această zi ok de primăvară. No pressure coming in anywhere, and Spinx just not involved in that round. Vezi, poate nu e bun USB-ul ăla, bro, că mie un Superlight mi se încarcă foarte repede. Poate nu e bun USB-ul. N-are cum să încarce așa, adică Superlight se încarcă ce ai? Repede, o baterie mică și USB-C, adică ar trebui să fie rapid. Poate ai băgat un USB 2.0, dar nu știu ce să zic. Heroic, 2 away now from knocking out Vitality yet again, find themselves in that position. An incredible comeback for Vitality in regulation, down 3-9 to bring it back. Mamă, dacă sunt nu, ok, nu e gata meciul aici, adică la modul ca nivel de upset și așa, dar come on, you heroic! Acasă cu baghetele! Afuera! Mamă, nu pot să cred așa ceva, păi frate, păi, nu pot să cred. Doamne, ce zi specială de ziua lui Cristiano Ronaldo, incredibil așa ceva. Se vede, bă, când e ziua lui regele, ești nebun, ai ce să faci. Mamă, dat în cap. Mamă, deci n-au luat... Aoleu, în viața amândoi. Ia, mă, că-i pace aici, ești nebun, ce ai? Mamă, îi țin în pumni aici, ești nebun! Doamne, ce le-au făcut aici să moară geana, îi țin în pumni în continuu. Ah. Îi țin în pumni acolo, fac un flash pick în continuu. Ce le faci, Nerds?
Come on, you heroic! Haide, bă, una. Am una. No pressure, man. No pressure. Doar una, atât. Haide. Haide. And this is a big difference as well. Look at it now, peering down ramp, taking those fights. While in regulation, Vitality could march up and have their way with any kind of a set piece. Towards the end of regulation, Heroic just said, no more. Let's make this easier on ourselves. Let's not let them sit at the base or at the top of ramp and eat the sandbags for 20 seconds setting up utility. Let's make sure they have to pay to get ramp control. Băi, incredibil, am ieșit afară cu jumătate de oră să mă orăjeană, era lumină full, acum e full întuneric, incredibil. Doamne. Ia vezi, mamă, au dat-o pe aia, au dat schema aia puternică. We did not see Mezi have a great time over that. This will be a crushing blow. The campaign of Vitality at the start of 2024 to go out of KATOWICE here. And Shush is running forward, attacking at the front of the pack. It goes around the corner, and it's ZywYY with that first one. Needs a kill here, Mezi, and he gets it. It's not over just yet. Vitality are stepping up on this hold. And Heroic have not been able to find their way through, but that shot from Kicksan, he won't be able to get away with it. And Nikodos, he is not finding anything. Vitality stay alive. Mamă, dați și voi, n-aveți și voi o jegoasă pentru situațiile astea, am o Heroic. And that's, I mean, importantly, that's an area where they struggled. Mezi had a tough time being aggressive at B stairs, had a tough time holding them back. Remember, Heroic's T side was really powered by getting some opening kills and then working the middle of the map for B splits in the mid round and the late round. This time, just all the bodies towards the side. 9-5, come on, you Gamer Legion! Hai mă, Heroic, aici și ne mutăm acolo și vedem direct comeback-ul de la Gamer Legion. Haide! Hai cu jegoasa! Să plece jegoasa, nu trebuie să se întâmple ceva. Trebuie neapărat o schemă de asta superioară, că altfel nu înțeleg. Nikodos stopped by utility, held at bay, and now Apex has to take him out. He will do exactly that. But to trade from Nerds through the smoke, his target has been found. Flame stepping up for just a single kill. Even trading, Heroic will take that. Yeah, but they absolutely will, because now this lets them play the map a little bit more. This knows now. Crezi că are emoții Mezi în punctul ăsta aici, singur la B? Fără prietenii lui? Mezi in quad a position he held in out throughout regulation that was cleared multiple times, and so many Molotovs ready to go here. They've got 3 of them this time around. He does have a smoke to put it out, but he'll be stuck in that position. Mezi is mollied. Smoke goes down. He just has to stand in this position, and they know exactly where he is, so they send the nades in after him. And Mezi can do nothing. He cannot fight. And Vitality, they've only got 2 players left. It has to be a step up now from the man himself. ZywYY trying to stay alive, and he can't do it. Ce le faceți, Heroic? Îi trimiteți acasă pe Vitality numărul 1 mondial. No more Vitality. Vă arăt besela după sul ăsta. And the curse in KATOWICE still stands. Ce victorie mare, băi, frate, băi. Ce victorie mare, băi, frate, băi. Dați interviuri și de-alea le puneți pe Discord acolo la React, stați să ne mutăm pe stream-ul celălalt. Ce le faceți, băi, Heroic? Să dați toate tweet-urile, tot ce e troll-ul, să citim tot troll-ul despre Vitality, că prea au suferit. Dați-mi... Puneți-le pe Discord acolo la React. Un pic... Noi eram pe B-stream acum sau pe A-stream? For the second kill out through Monster, and now they've just got to hold on in the post plant, and with that kill you've locked it in, you've run away with it. What a call for Shui to put that in your first gun round. Think about how little util Mouse had at 120. 2 smokes, 2 flashes. That's not exactly double fake util, and they show ca să înțelegeți, băi, nu eram supărați că i-au bătut Spirit pe NAVI, care Spirit i-au bătut și pe Complexity 13-5, 13-3, sunt direct în play-off Spirit, da? Și pe Vitality i-au bătut ENS locul 49, Heroic locul 30. Ca să înțelegeți cum stăm, ești de bun, să înțelegeți ce se întâmplă în cantorul actual. Vitality a luat ultimul loc de la concurs, da. Mă rog, au luat ultimul loc alături de Apex, că și ei au luat ultimul loc. Mă rog, și ne-am mai pierdut până acum, că au mai ieșit niște echipe. Frumos, meritate aceste 4200 de like-uri. Come on, you Sebi! Îmi pare rău că n-am văzut Gamer Legion de la început, dar n-am mai văzut să iasă, să nu prindă zivul play-off-ul la KATOWICE și în stilul ăsta n-am mai văzut de mult. Și cu echipă, ce echipă are în spate, ești nebun, ce trăgași și alea.
Ce vrem să joacă Cantor, mă, mâncați. Și C9, da, și C9 și Rebels, toate au ieșit locul... Brolin's a little too switched on. Damage to Shui, but concealed in the smoke. A dink done back the other way. Wrestling with the AK. It's so awkward. Volt, luckily enough, gets out with that one. It shouldn't have been as challenging as it was. And so now the rest of Mouse look to other players to take some space, and luckily enough, Ce face Xertin în harta asta? Îi sparge cu bătaia, ești nebun. Another example here of Mouse having a good understanding of these mid-round reactions from Gamer Legion. You still have them floating around outside of B, waiting to see if Gamer Legion make any info plays here. Torshi just can't afford to be careless on this rotate. They haven't had Monster for a while. Next game, următorul meci e NAVI, chat. These players go walking in, the timing just awry, and so Yimpat is not considering it. Torshi's on for a backstab. Eternal when you see that Fire. player, those two. now you know there's two. Gonna deal with Snacks, takes that one kill while he's got it. That pulls Isaac back down towards the B side, but he's got his work cut out for him. Second man on his way in, out through short. Isaac down in water, swinging out, deals with exertion. Can he find Torshi? Oh god, the bomb pull. That was an accident. Come on, you Gamer Legion. Cut Stai cum, mă? dealt with as Isaac anchors Greu versus Turcii, da, o să e greu și la NAVI, ce ai aici? Eternal Fire au avut dublu overtime cu FaZe. Nu, FaZe s-au calificat în play-off alături de Spirit. Gândiți-vă că Eternal Fire ia chat și de aici Gamer Legion dacă bat, joacă pe scenă, să știți. Gamer Legion dacă bat acum, joacă pe scenă ca idee. Ca o simplă idee, așa. Gamer Legion, cum ar veni aici, dacă au bătut, au asigurat semi sau sferturi. Depinde de meciul următor, că mai joacă un meci după. Dar asta le asigură, orice ar fi, le asigură sferturile. Each other on like a double layered flank through shore, and no one's even aware. Madness. That could have gone a lot worse for Gamer Legion. So they'll just take the round. Spirit versus FaZe. Bă, Spirit cu FaZe joacă azi. Starting strong on the second half. It's a good sign. Nu, joacă mâine Spirit cu FaZe, băiatul meu la 5. Vedem ce alt meci mai e mâine, nu știu. Dar putea să joace, nu știu, depinde. Poate să joace NAVI mâine, poate să joace Gamer Legion mâine, depinde de... Vedem, nu știm exact. Vedem ce meciuri sunt. Prioritare sunt meciurile în care joacă românii, îți dai seama. Volt aici sau Mihai la NAVI, dar vedem. Shui's going to leave the charge. Xertion right behind, and Volt playing on the wood, waiting. Well, that's why you give him the deagle, I guess. Doamne, ce face Xerpionul ăsta? Incredibil, este bun. It's not the Galils, it's Xertion's deagle to do it, to secure that opening. And with it now, the whole map goes dark for Gamer Legion. The info that they once had, all these footsteps up through the long side, becomes a big question mark. They try to make some moves to gain some ground back. Exertion not ready for this, but they're not ready for him. They walk right by each other. This isn't good. Now Exertion, he doesn't know it, but he's a prime candidate to ruin this round. It goes both ways. He also doesn't know that they've taken these forward positions. This is better for Gamer Legion than anyone else. Ce să zic cum e runda asta aici cu Xertionul la băi, vai de capul meu ce meci. Volt e român, da. Snacks is cleared out long. Oh, wait. Now he's going to go down Con. He's got the backstab. He's got the backstab on Acor, who's just homed in. Tunnel visioned over at short. Oh, that one's free. And Exertion gets away with it on the Deeg. A second kill in this round. That pulls Gamer Legion really thin. They're really stringy right now. And considering that Snacks has taken all this info over towards long, Exertion selling the fake up through short. But now they spot the bomb. Isaac has made it all become clear to Gamer Legion. They're going to start scrambling down and lower. But Isaac holds the line. 15 seconds, Isaac just keeps taking heads off. He's done this one solo. Come on, boys. Se joacă. They are back, boys. They are back. That one flips back on its head in an instant, and mă it's place all Isaac down towards that lower side. Yeah, that's a perfect example of everyone has a plan until they get hit in the face, right? Mouse have the perfect setup. They have the short control. They know where the majority of GL are, but Isaac just comes swinging on an unsmoked monster and finds 3 crucial headshots. What a play for Isaac. Bolovaraj mai zăpăcit cu ochelarii, ești nebun. Sunt live de 3 ore, gata, e ok, ești bun. Am avut lumină până acum, e ok, chill. Trebuie să spamezi, am văzut mesajul. Nu trebuie să spamezi, am văzut mesajul, văd de fiecare dată, să știi, văd de fiecare dată. Nu e nevoie să spamezi. Nu sunt live de ieri, să zici, e ok, o să-i punem mai pe seară, mai înainte de somn, nu trebuie să-i punem acum. I already know where you're going to go with that next statement, Hugo. Look at it. Round, Harry. We finally got an AWP. Acor's in toilet, and this is the
Da, mă, îți răspund, spamezi o chestie, o văd, ești nebun, văd aproape tot chat-ul ce ai. Dacă nu răspund la ceva, înseamnă că nu vreau să răspund sau nu are sens să răspund uneori, nu știu. Și voi crazy, vrei să răspund la orice de pe chat, ești nebun? Dacă răspund la orice de pe chat, nu mai ți-au de meciul. Păi nu sunt ochelari de vedere, asta e treaba. Ei, dacă era ochelari de vedere, n-am mai să nu import. Da, mă, de lumina albastră, Tomus, nu e nimic. Nu e nimic special, dar sunt bun, mai ales spre seara, așa ajută. Bravo, Chaos. Haide, mă, 10-8, come on, Gamer Legion. Bravo, băi, bravo, băi, haide, bă, și economie după runda asta, bravo, Gamer Legion. Hai ai noștri. E bun Sertion ăsta, chiar e bun, da. Te puperi, bine ai venit. Hai chat, hai cu niște like-uri chat, să poate ne bate recordul astăzi de 8000 de like-uri, că avem best of 3 de la Gamer Legion, după care joacă și Navi. Hai, Doamne ajută. Mersi de follow, Nicule. Să pup. La 4500 chat vă arăt pisica să mor. E sigur că joacă Navi la 8 jumate sau se poate prelungi? Orice meci se poate prelungi, depinde. Navi a bătut doar ieri. It's so great that we can even look at this Gamer Legion team and be ready for competition when they're on the back foot. We know this is noi nu ne-am uitat la Gamer Legion fix când au pierdut. În momentul în care am intrat, a început comeback-ul. Acum e harta asta scrie sus în stânga. El scrie sus în stânga în orice moment al meciului, cred. Te vrei dox? Ok, bă, sunt buni turcii, sunt buni. Eternal Fire sunt foarte buni, să știți. Foarte buni. Bravo, bă, Snack. Foarte, foarte buni. Ai, n-a fost bun flash-ul, bă. Dar a venit Volt cu 3 de bun. Even bail Volt out, give him the escort back to B. He's going to be freed up to rotate and help out Acor if needed. Does leave only 2 players lower, but Isaac has not missed a beat. Au utilitățile la B aici, sunt ok. Isaac are nade, Hayes are smoke molo. Haide mă runda asta, 10-9, let's go. Dacă bat Gamer Legion chat aici. Dacă bat Gamer Legion aici sunt joacă pe scenă. Să postați troll-urile cu Vitality, da, vă rog eu din suflet. Ia mă, e stâncă. E stâncă Isaac ăsta la B aici, să moară Jana, e stâncă, ești nebun. Ce credeți? Siuhi a zis că o să folosească aceeași scheme de când era el la Gamer Legion. Cum ar veni Mind Games-uri și ce crezi? Acum aș bucura rău de tot că a suferit așa să-i bată Gamer Legion ăștia să-i usuce. Chat, și am primit lista cu jucătorii de la clan. Așadar, monitorul ăsta, mă rog, un monitor ca asta, nu neapărat ăsta, că ăsta deja a plecat către cineva, dar un monitor ca asta o să plece pentru... Adică o să plece tombola astăzi pentru un monitor ăsta în care o să intre toți jucătorii care s-au jucat în clan minim un meci în luna ianuarie. Mă rog, e același lucru valabil și în, cum se zice, și în luna februarie, adică tombola de minimum meci jucat în clan e valabil în fiecare lună, dar acum extragem pentru luna ianuarie, bine? Hai runda asta, vă zici de ce focus, că e periculoasă runda asta. Au armure, alea. He's putting himself on a very long angle, but you can feel like he's feeling the game, right? He believes that he can open up with the dig down through long. Oh, that's a long gun. He can see the barrel, but he's not. There we are. Oh, bravo, băia, and the AWP will find him. Now, bravo, Acor, alele tale. We're getting that Acor round. 2 kills from the AWP. Vol spotted over at long, but still makes quick work of that first and second player in. It's now only Shui. 1v3. Bomb at his feet, but a man out at the truck. That tap. Nice, bravo, boys. 10-10. Come on, you Gamer Legion. Bravo, Sevi. High game all of a sudden. Gamer Legion
roaring to life now. Vreau să facă snacks pe aia lui cu salut. As that little partial buy is cut down without Gamer Legion getting too stressed. La clan se acumulează sau se pierde elo. Deci dacă vă jucați în clan, care este exact ca și cum v-ați juca party pe Faceit, puteți să vă faceți party un clan. Vi se pune elo, vi se scade elo dacă vedeți, bineînțeles. Vi se pun punctele în Gold League, Silver League, Bronze League, Master League, în orice ligă vă jucați. Vi se pun misiunile. Pur și simplu vă jucați în două leaderboard-uri în același timp, adică vă jucați și la Gold League la alea, unde vi se pun vouă punctele în ligile respective, și vă jucați în leaderboard-ul meu, care și el are premii. Dacă intrați în top 50, intrați și primiți și acolo premii. Basic points, cuțite, Superlight, skin coduri. That's a lot of pressure on a player like Yimpat, who's been fairly neutered in this map. Brolin, dacă vreți să le zic la băieții de pe clan să nu mai sufere, voi ca jucători care sunteți foarte mulți, puteți în momentul în care cineva suferă sau în momentul în care cineva e toxic să faceți tichete. Eu nu pot să îi caut pe toți, pentru că băieții când se joacă cu mine pe stream, de rușine nu face nimeni niciun fel. Probabil când nu sunt pe stream, mai fac una și alta. N-am cum să-i găsesc eu, voi trebuie să vă implicați. Dacă voi vreți o comunitate, voi trebuie să vă implicați. Eu în afară să plătesc niște admin, n-am ce să fac, că nu pot individual să caut fiecare jucător, să mă joc de pe alte conturi, de pe Stache. Voice changer, să-i văd eu care suferă și care nu suferă. Aoleu. E pupă Toma, bine revenit. Well, Volt and Kios battle back. Mouse don't want to jump the gun here. They still got 40 seconds left. They try to chase down these trades, but the trades elude them. Bomb now retrieved. They've tasked the man with taking space down here towards B. It's Torshi with the orb, but Gamer Legion one step ahead, instantly pulled back off A and went to reinforce this B site. They knew what the reaction would be. Nice and Kios is there early. Only one kill from the man. It's left to Volt. Oftentimes a shining star alongside Acor for this Gamer Legion squad. And he's now tasked with a 1v2. A tall order indeed. Got to stop. N-am cum să mă joc pe un smart pe Faceit, mă, că mi-au bani ce aveți. 3 kills deep already. Holt drops in. Flash goes out, and there's the swing. Brolin drives it home, and not just the opener down towards B, but the closer there as well. And so once more, it takes Brolin finding success on his B lurks. Nu am cum să mă joc off-stream pe clan. Înțelegeți? Nu am cum, efectiv. Vă dați seama că nu o să fie nimeni toxic, că nu o să riște să-și ia bani pe clan, nu? Dar, din nou, voi aveți impresia că eu aș putea să banez 200, 300, 500 de jucători că să fie care sunt toxici. Când voi puteți fiecare să faceți tichet pentru fiecare în parte, își ia warning-uri, banuri și nu o să mai fie jucători toxici în clan. Voi trebuie să faceți chestia asta. Este cumva responsabilitatea voastră. Eu am admin care puteți și se ocupă de chestia asta. Rezolvă tichete, încearcă să investigheze, na. Se implică cât pot acolo, dar mai departe. And right now he's winning his fights. 4 kills for Brolin in that round. The crucial double entry in B to get Mouse there first. He has been the hero of the T side. Let's see if he can keep it up. And really, Gamer Legion amass this comeback. Nu poți joc în clan, să nu ești mare clan. Ai link sau ai link în descriere, intri în clan și te joci. The money is gone. Atunci este și răspițica, nu mai merge acum. Cum te-am aplicat pentru admin, nu se mai poate. Adică am 2 băieți și e suficient. Dacă o să-mi zică că mai ai nevoie de alte persoane, o să vedem cum facem, dar... Already a lot of damage done to Acor's AWP. He'll go looking for his revenge, but Mouse don't give him any more contact. Mamă, uite câte smoke-uri mai au ăștia Gamer Legion, mai au 4 smoke-uri, bă. Boost up in the mid round, gonna try and catch a player moving out through short, but no, one step ahead. It's Brolin again, who over these last few rounds has just come into his own, takes the head off of Snacks. The head of the beast of Gamer Legion cut off. And he is to watch as the rest of his team try to navigate the murky waters of mare the fake aici. 4v5. Fake aici termină B. Sunt bine ăștia la B. Nu plecați, nu plecați. Rămâneți și faceți save. Așa, bravo. Gamer Legion resmoke timing is very nice, but Mouse are still indebted into this B bomb site after that entry kill. They want to end here. Zertian going to try and sell something, but I think Gamer Legion are so committed. Wow, 27-second smoke. They're so committed to B with 3 deep on monster side. No one's going to rotate. They have to believe in this hold, and for good reason they will. Bravo, bă. Snacks has told them Trei aici. Dacă face polar frag e bine rău. Nu moară Chaos aici. Nu. Ok, au omorât Volt, e și Volt, e și Volt, e și Volt cu ei.
down on the B Nu știu pe Isaac. side. Bravo, bă! And he denies Bravo, that bă! part, rubbing the round for Mouse. It's Gamer Legion tying this up. Bravo, bă, rămâneți voi 3B. Call to stack that B site in spite of the util raining over A. Snack's calls do not budge, and Gamer Legion stick to their guns, and they look all the better for it. Wow. And the way that they held that util until 20 seconds, they put 2 smokes down in the final 40 towards Monster. That just forces Mal's hand. You even have Acore missing a crucial shot to the AWP, but it's the bomb denial that does it all for Isaac. The hero of this B site earlier on, he does it again. And Xerxan, you know, he's not covering, but he's so late. He was the guy faking that top side. He's so delayed to Monster that he cannot stop that swing for Isaac. If he comes through water, that is a very different round for Mouse. Maybe a 2v1 they close on the B-bomb site, but instead, it all comes down to this. 24 rounds of regulation, bare minimum. And whoever loses this round, broken. Ma, ia vezi ăștia, 2 jucători cu Galil, bă. Mamă, dar și ăștia au armori mici cu o parte din ei. Dar n-au așa multe utilități, Mouse, acum. Uite ce utilități au, 3 smoke-uri, 2. N-au AWP, asta e problema, că avea acolo AWP aici cu coșea. Mamă, ăștia 4B direct. Au lăsat singur pe Volt, ăla incredibil. He has no util, so he's got to either position himself well and catch Gamer Legion getting aggressive in the mid-round, or he'll have to go push and prod and do it dry. And this setup's on the clock. We've got 4 players at B, but it's not the solo AWP on the top side. It's Volt with 0 utility, having to worry about long and short. So you can see Gamer Legion are already starting to panic a little bit and move 3 players to that top site. Mouse are not going to give away any info because they don't have the util to waste. They're going to walk up long. If no one spots this play, Mouse will suddenly explode into this site. Sunt 3 aici. Bine, n-o să le dea molotove, n-o să le facă nimic. Volt in front toilets. Yimpat, quiet T-side. He needs this kill, or Mouse are in big trouble. Bravo, bă! And now Mouse have to explode into their death. 3 players out through the long side, 3 players into the triple hold. Cut down. Bravo, și ăla rup. Nu viață, nu se poate, nu viața amândoi. And exertion as they reply back the other way, but very wounded. Mouse are hurting. These have got to be clean fights. It's the 2 top performers left in it for Mouse. An exertion on this fade will get tested. 1 kill goes their way. No HP for the remaining man. Brolin just gets out of the firing line, and it falls to Isaac versus Brolin. Bravo, Isaac! Nice! Mamă, dar au plantat ăștia, să vedeți acum, nu știu economia ăștia, Mouse, s-ar putea să aibă... Mamă, au bai mai bun... E overtime, cred. Au bai mai bun, Mouse, acum că au plantat bomba. Au plantat bomba și să stau 4200, ești de bun. Oricum, ce comeback, 9, 2, 12, 11. Haide, băi, Gamer Legion. Bravo, bă. Holding on, Mouse's plan. Uite ce nu e chiar așa, nu e chiar așa. Ok. Au bai mult mai bun, e ok. Merge. Nu au molotave deloc, bun. Bravo, bă, Sebi, bă. Era prins, era acolo la... Era prins, era greu să facă ceva. Bravo. Am că sunt low amândoi, le ia runda Isaac chiar. Kios had 2 kills in the entire first half. He has made a sublime recovery. But this position, this reposition, if he doesn't commit heaven, will leave him out of control of this round. Mouse will contact into B. The only thing Gamer Legion have is Isaac's aggression. It allows for a fast flank on water. But sooner the better for Mouse. Take this space, get that plant that has so often been denied in the pit. They will not feel safe. They will not guess this site is empty. They have to work that out. That takes time. Haide, mă, că își dau seama acum. Că sunt amândoi din short, sunt low. Set up on the fast flank. Haide. Look at Yimpat's control though.
soon. They're piecing it together. They're going to get heaven, potentially. This is great for Mouse. Game Legion are right behind, sniffing out the problem. There's no bone in your body that's ready for Kios to also be with Isaac here, playing this buddy system over towards short. It's got to be Impact. He's got to nail these players as they cross in. He finds the first 1 HP on exertion. Nade sails past him. Him VI. Mamă, nu se poate, ce timing. Doamne, ce deștept exersionul ăsta. S-a repoziționat, că murea din nade acolo, mă, și s-a repoziționat. Wow. Unu viață, bă, unu viață. Dar nu e scena de counter weak, mă, Team, să știi. Nu e scena de counter weak. Pur și simplu joacă foarte multă lume counter foarte bine. Adică nu joacă echipele neapărat bune prost, pentru că și ele joacă bine, dar joacă și alții bine. Este foarte crescut nivelul în momentul de față. Jocul este încă la început și n-ai ce să faci. Sunt foarte multe echipe care joacă bine counter. Nu e scena weak. Că acum o lună îi băteau numai Vitality, numai câștigau doar Vitality sau FaZe. Acum e greu. Au învățat toți, le-au învățat stilul, nu vezi, îi bat heroic. Uite derby-uri ce se întâmplă peste tot. Dar se joacă counter corect, adică se joacă counter marfă. Raid-uri, picuri, dot, adică nu mi se pare slab. Mi se pare gen cel mai înalt nivel de counter de departe care a fost vreodată în istorie în momentul de față. Nu zic că neapărat doar la concursul ăsta, în general. Joacă counter la un nivel foarte înalt. Știu foarte multe lucruri despre joc. There was depth to this roster. There were reasons to believe, and for Mouse, they want to get back in the limelight with a new replacement to the young veteran of Frozen. They want to prove they can keep this up, and Shui puts his team on his back and chases them through Monster. There's no one here. Nate from afar. Brolin knows he has room, and he takes another headshot. Snacks, the final man in this B side, puts up a stand, but he needs more than one. You do not envy Snacks' position here. Often he's able to outwit, outposition his opponents, but this one, the moment he's known about, it's all going to come down to the aim for Snacks. And the aim of the game, buy some time for these rotates, try to set up the rest of Gamer Legion. Damage done to A-Core in the back line, and they chase that kill down. Suddenly, Snacks buying time is not enough. He's got to do so much more than that. He's got to offer up a multi-kill here at Legend. In Polish Counter-Strike, a legend in Katowice. No, am plecat ăla fix atunci. Nothing on this behold. Volt is in with the backstab, but it's da, mi se pare că oricum utility usage în general e foarte, foarte bună. Adică toată lumea dă damage cu utilitățile în continuu, adică n-ai, gen utilitățile sunt la un alt nivel ce ai. Brolin joins him, right? That's the freedom that OT offers, especially the first round. You know you have economical leverage, you know you have rounds to play without playing scared against map point. You can push a smoke. You can throw something random at Gamer Legion and hope they're not ready. Pare că ai pus acolo mai multe fraguri ca Volt. Știi ce puneți pe astea, că-s mare macarene, ești nebun. Da, mă rog. Părere, n-ar trebui să pariezi. Dacă vrei să pariezi, am mai spus ce aș face eu, sume mici și numai underdog. Dacă jucați underdogii de când v-am zis asta de la început de Katowice, erați super câștigați, și una ce surprize au fost. Cu Astrali și Virtus.ro care n-au ajuns. Oftentimes they've lent into these stacks heavy with not much to go off of other than his intuition and his read of the game. But that as the first round of OT kind of throws all that through a loop. That was an up-tempo B play, contact, no proper utility. Da, mă, că erați supărați că am stat să vedem cum au fost eliminați Vitality din concurs și uite ce s-a întâmplat. Am prins aici mare meci. Bă, nu mă las cu single combinate de alea, că eu nu mă joc la pariuri. V-am zis doar că nu... Mi se pare că câștigă mai mult underdogii în momentul de față și sunt foarte multe surprize. Chiar și în best of 3-uri, adică... Dar de ce o să fie la rămără? Ferească Dumnezeu, dacă a început așa anul, cu Vitality eliminată de la Katowice și Cloud9 și cu Virtus Pro și Astralis care nu s-au calificat și toată lumea le vedea favorite cumva la trofee și la de-astea și echipele astea nu sunt în play-off, ferească Dumnezeu ce să fie la rămără. Ferească Dumnezeu să vezi pick-em-urile după, când încep pick-em-urile. Show de pe lume, mă, ce ai?
buckle down into this three-man setup down at lower. I mean, they should be winning this, right? You've Ce cotezi la Navi cu Eternal Fire? Favoriți Navi, nu? Another strong triple setup with layers to it, and util still to go out at 40 seconds. And that's a big problem if you're Mouse. Not drawing enough util out of the Gamer Legion squad. A dry swing there. Now double molly out in a monster. And that slows this even more. Maybe a bit of an overextension from Kios. That could give Mouse the way in. As Exertion crosses, he is mopped up. Dealt with cleanly. And Torshi finished then as well. It's a stellar return to form from Gamer Legion. Nu e vorba de hate sau ceva, dar nu poți să zici că ăsta e cel mai slab line-up de la NAVI în condițiile în care sunt locul 3. Adică, ok, au câștigat meciul trecut cu Wonderful, care a avut poate 1-0-1 rating sau cât a avut, dar asta pentru că la NAVI a fost simple ca idee de-a lungul timpului și acum nefiind simple, Wonderful are 1.5 pe rating. Nu e așa rău. Un copil care a cu 3 luni se juca la Sprout, da? La top 40, top 50. Nu mi se pare cel mai slab line-up pe care l-a avut. To be honest. Voi uitați ce-i tăvăleau cu băieții cu ăsta când au jucat NPL și așa și încă aveau electronic perfect și cred că uitați ce-i tăvăleau băieții pe dar nu câștigau nimic. Credeți că n-aveau scos schimbările astea că le mergea bine sau că ce naiba? Și nu știu de ce discutăm de Wonderful care a avut 1.13 primul eveniment la NAVI, 1.07 la al doilea, 1.36 la Close Qualifier la RMR, pentru RMR și la Blast 1.18 și acum are 1.13. Din nou un jucător cu 2-3 luni la tier 1 aici, la Gravi. Deci rămâne de văzut dacă e cel mai slab sau nu. Că așa judeci după nume tu, deci doar după nume, că domne, NAVI, Perfecto, Electronic, nu știu ce, să zici că și pe Perfecto când l-au luat era pielea, știți voi care, nu știa nimeni de... Nu l-au adus ca vreun star, l-au adus ce s-a întrebat lumea cine e, pe Bit la fel l-au adus pe aia, joacă NAVI cu Bit, are un Bit normal, acum e un nume mare, dar când l-au adus, părea strong line-up-ul cu el, nu părea, dar trebuie să le dăm timp și să vedem. Has he been made aware about this? Will he check it? Exertion will runs down through the back. Very smart. You could see the cogs whirring as he pieced that one together. And now Shui tries to slam the hammer down, but Acor back of the site. Oh, just dancing around this truck. Eventually overran. Time is of the essence. Time is a problem. Through that smoke, Torshi isn't able to protect the bomb plant, and now he's left in this clutch. 1v2 as he tries to run down the truck player. There just isn't time. Isaac wins this one by hiding, and so the lead is pulled up in favor of Gamer Legion. A stellar hold from Acor on that AWP. We've been promising you that Acor could be a difference maker, could be the guy. Da, mă știu și mi se pare mentalitate de român. În principiu, NAVI e cel mai slab. Bă, și dacă ar fi cel mai slab, deși nu e cel mai slab din punct de vedere obiectiv, și dacă ar fi cel mai slab, avem un român acolo. Nu ar trebui să fim grateful, să fim fericiți. Zic și eu așa. Gamer Legion sit in the lead by 1 after a nice CT defense. And this game rages. Și tu zici, deci fii atent, tu zici că ACM, deci n-am luat-o ca pe hate, dar tu zici că Gamer Legion câștigă meci în condiții în care au bătut pe Montea, i-au prins, i-au tăvălit, i-au bătut cum i-au bătut aia, Montea aparent i-au bătut pe Cloud9, dar nu contează. Că și Gamer Legion au bătut pe FaZe și pe Virtus Pro, dar înainte să-i bată pe FaZe și pe Virtus Pro, Gamer Legion, tu te-ai mai uitat la ei, știi ce au făcut? Te zici că cumva e vina că e slab line-up-ul de la NAVI și vorbești de Gamer Legion acum ca și cum Gamer Legion ar fi ultra mega wow. Au o formă foarte bună anul ăsta, dar cred că uiți că anul trecut nu au făcut nimic, au mai bătut așa cât un best of 1, cât un best of 8, n-a ales nimic. Na, tu zici că vezi, domne, na, Wonderful, nu știu ce, acord, că tu zici că practic că Gamer Legion e echipă mai bună pentru că ei câștigă deși nu joacă Polarul, că nu joacă acord. Uite-te la ce-au jucat Gamer Legion anul trecut, că au fost eliminați la toate concursurile, ce ai? Dar Electronic și Perfecto ce a plecat la Clan9, că era prea mare presiune în echipă, gen, și, mă rog, toxicitate era de tot. Din ce se vorbește în comunitate. More or less. Adică, înțeleg ideea asta de a face analize și de a zice, dar
chiar nu ești obiectiv aici, ești doar hater. Da, mă rog, aia e bine. 2 euro sunt 2 euro, nu? Poți de super, da. Nu mi se pare. Just a treasure trove of information for Brolin. And he's in a power position in mid to free up more players to move down to this B site hold. Exertion and Yimi make quick work of the monster component, but still a chance to explode up through the short side. It's the return from Exertion. E slab line-up-ul. La Astralis nici n-au prins concursul ăsta aici, bun Astralis. Marășeana, Astralis n-au prins concursul ăsta, 4 jucători în top 20. Ok, line-up puternic, dar uite, n-au prins concursul. Despre ce vorbim? N-ai cum, la ce se joacă acum? V-am spus și în perioada în care, uite, au câștigat la Blast. V-am spus și când au câștigat celelalte, uite, au prins top 4 la War Final și așa. O să fie momente în care NAVI vor pierde. Pentru că nu au încă experiență și nici măcar nu... Mi se pare că e greu să ai o era acum tu, să bați tu în continuu tot. Ca lumea asta vrea. Să bată NAVI pe toată lumea și dacă se poate Mihai să facă un rating 1-4, să fie locul 1 mondial. Tot ce nu înseamnă asta e rău, aparent. Și dacă ar face asta și ar avea Mihai un meci pro 100%, asta ar zice că e jale și că nu merge locul. Dar, din nou... Păi nu, n-ai înțeles. Gamer Legion ăștia de care zici tu că sunt weak, da, că joacă cu acord și că nu știu ce, Gamer Legion ăștia sunt băieți care sunt în final la Major. Nu poți să zici că sunt echipă slabă. Ok, că nu au avut o formă bună și așa, dar dacă îți bat Face... Da, îi bat pe Face care sunt în play-off la Katowice acum, da? Asta, din nou, nu înțelegi că dacă un joc este competitiv, că n-au fost și sezoane de Champions League unde au mai fost surprize și asta ce înseamnă că e fotbalul slab? Adică dacă nu ia City sau dacă nu ia Real sau ce, e fotbalul slab, nu înseamnă că joacă celelalte echipe bine. Tu, dacă spui că scena e slabă în momentul ăsta în care se joacă cel mai avansat counter din toate punctele de vedere, cum timing-uri, mind games-uri, tot felul de... Deci un nivel de counter de... E greu să explic într-o rundă tot ce se întâmplă, gen tot ce gândești jucătorii, e imposibil de greu la ce se întâmplă, la câte lucruri se întâmplă în timpul unei runde, față de înainte de campau băieții dădeau undeva un fake-ul aia, era super simplu counter-ul. Deci dacă tu spui că scena e slabă în momentul de față, ar trebui să mă apuc eu să vorbesc despre curling, să mă arăjeana că... And he's got it. 5 alive, 15 on the board, and Mouse look to steal away Gamer Legion's pick in the first overtime. And there's something so beautiful about seeing Brolin, you know, in these positions, making plays like that. It feels like he might not have been here the longest, but Shui is very clearly, immediately knowing how to get the most value out of a player like Brolin. Yeah, he's not going to be worried about you getting aggressive, but also he gives you the freedom to make those plays. Trust in his individuals. That's what Torshi said. He's not going to micromanage you. So Brolin off the leash is a different beast. Da. Știi, acum le zis băiatul ăsta că e scena slabă și că Acor e slab și că de-alea și că de-alea. Acor care a avut 1.35 la play-in și 1.56 are rating după 2 hărți ai jucat. Voi realizați, nu? Deci băiatul ăsta numește echipa Gamer Legion slabă sau zice de Acor că e sniper slab, are 1.35 la play-in, 1.56 în 2 hărți aici. Acor care... Am uitat cu toții, mă, la Major sau am închis tot sau... Da, nu știu, din punct de vedere, unii chiar aberați rău de tot. Nu vreau să vă supărați pe mine sau ceva, adică unii chiar aberați rău de tot. Asta e, vă respect părerea, nu vă jignesc sau ceva, dar când zic că aberați nu consider că e jignire. Pur și simplu înseamnă că vorbești pe lângă un subiect. Și eu poate aberez pe anumite subiecte, dar ce să fac, îmi dau și eu cu părerea, ce se poate. Da, aici chiar... Fnatic n-au participat. Mai dureze ceva până să auzim de Fnatic. Mă rog, poate la rămâră să vedem. Dar... greu. Rămâra aici. Brolin, great position and great results as always for this guy. He's been a monster here in Katowice and he's looking to keep it up and close the map. Gamer Legion forced out down to Aluco. Mamă, Ancient a doua hartă, joacă bine rău ăștia pe Ancient. A monstrous opener hold together in overtime and Zertian puts on a show. Yeah, couldn't think of anything better with the lone Power Ranger of Nexa, who stays inside of Palace. Which color Power Ranger would he be? Diha right now, I don't know. What dinosaur would be his? Salut, salut. Megazord?
Da, mă, mulți se raportează la erele alea care au fost atunci, dar acum mi se pare că la CS se joacă în momentul de față, o eră înseamnă 2 luni, 3 luni în care joci bine în momentul de față, adică nu știu, nu... E greu gen în momentul de față să mai ai ere de alea cum au existat atunci, cum au fost Astralis, cum au avut echipele. Chiar e greu, adică... Ai venit cu o chestie nouă, te-au ginit direct, băieți, n-ai nici șansă la următorul concurs counter direct, la următorul best of 3 counter direct. Trebuie să fii, să ai o echipă de asta care să joace constant bine, să fie super motivată, experimentată și să ai și un strat book de ăsta foarte mare, adică la modul să poți să schimbi de la meci la meci super multe chestii și să joci bine în toate stilurile, că sunt stiluri care se potrivesc să anumite echipe, stiluri care nu se potrivesc, pentru că toată lumea știe să joace acum, bă frate. Ce ai mă, ești nebun la cap? Mă uit la orice la meciul de asta random pe Faceit, ești nebun. Bă, la meciul random pe Faceit se car niște utilități, se fac niște play-uri, se înțeleg niște lucruri de la niște jucători casual, de te doare mintea și noi ne așteptăm aici la nivel pro să nu fie show. Ce rating a avut Serpion? Cred că, stai că nu-i te după rând următoare. Yeah, one of the kind of the first early adopters of coaching was Kubin, and man, he was a coach when I was 14 years old. So he's been here for a while. Yeah, he's been around the block. It was one of the first things Taz said to us as well when we saw him here in Katowice. He came up to us at the hotel and I was like, "Hey man, how's coaching going?" He's like, "It's a lot. I gotta figure out the teams we're going up against, and more importantly, I gotta figure out my own team too." E schimbat în pe G2-2-0. Uite, și echipa asta în si, iar ești bun. Au acum o perioadă, un honeymoon, așa să zic, de început de echipă super bun. Și, mă rog, are un pic sens în ideea în care Nine ăștia la un moment dat erau buni, dacă faceți voi aminte, polonezia de la Nine. Că corul de la ei acum, Hades, Goofy și Glaive, corul lor. E clar că sunt jucători buni din moment ce asesoră acolo, top 18, top 19, nu știu ce. L-au adus pe Disha asta de la ENS, Glaive care n-ai un eagle aparent incredibil, da? Le-a explicat omul care-i treaba, uite ce joacă ENS ăștia, ești nebun, adică... ENS ăștia au bătut și pe Vitality, nu? Dacă nu mă înșel. Da, ENS au bătut pe Vitality. Băi, din nou, eu încerc să vă explic, frate, niște chestii, că dacă ei s-au după logica unora, eu caut scuze la toate echipele acum. Le caut scuze lui Vitality, le caut scuze lui Astralis, le caut scuze lui așa. Cum pierd alte echipe la fel de bune ca Navi, poate să pierde și Navi, poate o să bată azi, poate să aibă run, că se bată și pe Eternal Fire și pe Complexity și ajung în sferturi și poate să aibă bracket bun. Uite, nu mai sunt Vitality, Face nu joacă nici ei, cine știe ce, că au avut double overtime ieri cu Eternal Fire, n-ai de să știi. Bă, vezi că ai o chestie șmecheră, Blade, ești de bun, dar nu știu cum să-mi explic chestia asta, dacă e cineva psiholog, psihoterapeut, poate să înțeleagă niște chestii gen. Zicea Blade o chestie și mi se pare marfă, nici eu n-am știut cum să formulez chestia asta. Bă, frate, sunt zile în care parcă îți merge diferit creierul, dar nu știu cum să explic. No joke. Având că jocul ăsta 50% e mental, adică poate chiar mai mult e mental. Că cam toți au gameplay și knowledge și tot, dar contează foarte mult și mentalul pe care l-ai într-un joc. Dar sunt momente în care, sunt zile în care nu-ți merge creierul la fel sau la fel de bine sau... Dar nu știu exact cum să explic. A zis el într-un fel, dacă poate cea să pună codul la pe chat. That's some control for Nico, and he's still moving very slowly. I do love the fact that Glaive just had like his best performance ever, and then returns to normal form after he just after beating Astralis. Yeah, that was great. Nu, n-ai înțeles, nu vorbesc de flow state și de starea de frenzy și de astea, de nu știu, nu vorbesc de asta, vorbesc strict de o zi îți merge bine o zi îți merg lucrurile bine, ești într-un fel, o altă zi ești mai, nu știu cum să explic. Actorul uman, da, nu știu, asta robot. Work. Hades close up with the off. What are you gonna do? No scope. Mai de un scope As well. He's even hooked to get down. That's why we like Hades. Doamne, ce slab e counterul. Highlight reel in action. That's sick from Hades. Mechanical skill on display. Now m0NESY looking to show us what he's got with that deagle. Missed shot on that first. A shot of that AWP whizzes on by his head. He wishes he had one in his hands. Mă, măcar ăsta e meci de advancement, adică, mamă, dacă ajungă în ăștia pe scenă, bubuie scena, ta vă zic, nu se audă comentatorii. Dacă ajungă în ăștia cu 4 polonezi, dar nu știu câți ani au mai ajuns polonezi la Katowice pe play-off,
Ata, vă zic, bubuie scena aici de bun. And we've got a 2v3 as G2 still peppering the remaining defenders in this post plan. Kylar at the back of the bench is spamming down as much as he can, and it's Monacy on 3 health. Oh, Kylar peeks up, and those kills come in for G2. It's the most unexpected round win for them to find. Yeah, it really was. That felt like it should have been heads all. After Hades gets that double kill, they get into the bomb site. Și acum tu ce îmi zici, mă, frate? Îmi zici că majoritatea echipelor bune au probleme. Look at Hades though. This seems so crazy. Și ce vrei să zici aici? Ce înseamnă că au probleme? Au probleme că îi bat alții, că dacă nu îi băteau pe alții n-aveau probleme, nu? Dar noi n-au și câștigat câteva meciuri, dar au și pierdut. Știți că n-au polar, da? G2 au bătut meciuri, dar mai și pierd meciuri, mai ales versus NAVI, aparent, criptonita lor. Ok, Nico a scăzut, dar au scăzut pentru că jucătorii nu s-au adaptat la jocul nou. Nu s-au adaptat la acest pick advantage. Și chiar era un thread, dacă v-ați uitat pe Twitter, în care arăta ratingul lui Nico pe Tero versus DCT, unde ține pe CT. Care Nico spunea cineva că este cel mai bun jucător ăsta, care ține unghiuri cumva. Și explica că pe CT era jale, adică avea ultimele 3 meciuri pe CT a avut rating 1 singur. Un singur meci a avut rating 1-0, în rest să mă răgena, numai a avut 0.30 cu NAVI, 0.50, 0.60 de astea, adică la modul juca prost, joacă prost pe CT, unde ține, pentru că nu mai poți să ții. Da, Mouse l-a pierdut pe Frozen care s-a dus la face. Și a venit Brawler în care Brawler acum un an de era un pui de superstar. Și uite că câștigă de bine de rău. Mouse la o hartă distanță pe care e harta lor, este o hartă de play. Nu toate echipele mari au probleme. Nu toate echipele mari au probleme când pierd. În momentul în care câștigă, Astralis după ce au avut pe Vitality părea cel mai bun proiect. Acum că n-au ajuns la Katowice, n-ai să faci. Trebuie să ne bucurăm că e counter competitiv și că sunt surprizele care sunt. Pentru că spre de alte vremuri, echipele care fac upset chiar joacă bine. Adică e un nivel foarte bun de counter. Ba bune, acum știi sigur că Vitality nu câștigă, vedem dacă câștigă Face. Poate nu câștigă Face. Vedem. Ce a făcut Vitality? Asta a pierdut, frate, de ce ne întrebi? Întrebați-vă ce a făcut Vitality, au pierdut. Asta este. Magnus cu 2 euro câștește Pandora's Box, $24.000 pe buff, ce îți recomand să iau cu ele ca investiții, skin-uri din iad alea, din operațiunea aia cu... Cum zice, mă? Gangnir, cu alea, ia din colecția aia Gangnir, că e cea mai rară colecție. Ia de alea dacă vrei să-și mențină prețul, deși și alea o să-și mențină prețul, că sunt rare și alea, dacă ai idee, poți să iei de alea Gangnir-uri și din colecția aia, Wild Lotus-uri și de alea. Ar trebui să fie ok. 35 cu 16. Da, mă, n-a jucat bine rău. Spune-ne, te rog, ce a făcut Vitality. Salut, Vitality au jucat 2 best of 3 în acest concurs. Primul best of 3 l-au pierdut versus ENS, care i-au spart într-un match 2-1 și zic că i-au spart legit pe hărțile 2 de au bătut, n-au avut nicio șansă. Nici ENS n-au avut șansă pe harta lui Vitality, că ne-am uitat la match. I-au spart ENS pe Vitality, i-au bătut 2 hărți fără gen emoții, adică la modul pe ultima hartă i-a bătut la 3 runde, de-aia a picat calculatorul, deși s-a mai prelungit un pic meciul, a fost un așa. După care, această echipă Vitality au jucat heroic. Și nu putem spune că i-au spart heroic, dar i-au bătut. Still seeming good spirits for G2. Yeah, they're probably used to being down 2-6. Yeah. O să-mi spui ce a făcut echipa unde joacă lătrăul ăla de Apex. Sigur, au jucat 2 meciuri și le-au pierdut pe amândouă și acum sunt probabil în drum spre aeroport. Poate mai o seară de cazare, să vedem, dar de obicei te trimit acasă după ce pierzi. Sick headshots, that's G2 just crushed instantly. Yeah, what a rebuttal from Ents. They're just like, okay, play middle. We'll throw out extra flashbangs that you won't expect. Ooh, Glaive getting uncomfortable. Cred că i-a văzut pe amândoi, mă, Glaive. Că s-au băgat aia prin smoke, vedeți? I-a văzut pe amândoi. Mamă, câte molotov au dat ăștia în Huxi, bă, să moară Jana, că face dodging la molos. Lătrăul a luat ultimul loc. Băi, frate, nu mai spuneți așa, Apex este un jucător respectabil. Oh, they do not rain it back in. They rain down on Huxi, and he gives them a headshot in return. It's suddenly only Goofy, and what a goofy round this is being from Ents. They've let this slip after opening up middle with 3 kills. They walk into Huxi thinking the job is over. Cu durează 3 ore faci profitul pe la unde pe Facebook. Bă, da, cam $10.000 pe săptămână, cum a zis un băiat.
Tap on that defuse, not committing to it, and HOTSTEPPER with the 4K. Cam așa, cam așa. Deci așa a calculat băiatul, a zis că 10.000, mă rog, el a zis pe lună, na, eu zic că o săptămână cam vreo 10.000 așa. That is them being way too loose with things. They felt they had the advantage and they were right. They pressed that advantage and they got a bomb plant. But at some point after that, you need to calm things down. Someone on the team needs to tell everyone to chill. That's too much from Hades. That's a long time that you don't have information in CT spawn. You don't know someone's shifting in that position. And boy, do you get punished. And again, those are the rounds as the underdog team looking for an upset. You simply cannot let slip Popeka away. a fost de treabă, ne-a ajutat la un concurs odată. La Copenhagen Games, noi ne-am dus. Ne-am jucat pe niște monitoare OC și pana mea erau jale rău. Ne mureau ochii pe ele și ne-am dus la concurs acolo. Noi ne-am antrenat tot bootcamp-ul cu monitoarele alea, că nu știu cum aveam niște monitoare de alea, mă rog. Și am fost la concurs acolo și ne-am zis pe că ăla, duceți-vă și pe la Zoe la stand și știți-le că vreți să le testați monitoarele. Și ne-am dus la ea la stand și am dat și monitoare de alea 240 Hz, top, ești nebun. Și am zis, ok, ne-am chinuit degeaba o săptămână, ești nebună. Și ce crezi, le vindeau ea de la Zoe la jumătate de preț? Dacă, gen, oare dacă erai din Danemarca și puteai să ții monitorul acasă, ți-l dădeau la jumătate de preț. Dar cu ce n-ai să-l trimiți de acolo în țară, ești nebun? Salut, Jaxy, dacă nu poți să faci timp de la Katowice, poți să faci de la mine, nu e de rând, stau în Botoșani, te aștepte pe Obreje. E aproape ce ai, la 2-3 ore de eveniment. It's a long time with his vision open for Monacy. Thankfully, he hasn't slid out. Yeah, definitely risky. Leaving that chance open. Oh my god, get hard cleared, Hunter. Oh my goodness. Could not stop that, but HOTSTEPPER, what has he had for breakfast? Another double kill. He's done enough to keep G2 ahead on the player count here. Yeah, but keep an eye on the health of Monacy. Only 10 HP. Oh, low HOTSTEPPER 10 cu 7, băi, frate, băi. So if Nico and Nexa can't create anything, can't find a kill, Monacy's just bailing out. Bă, problema la Vitality nu e nici Apex, nici Messi, să știi. Iar vorbați de jucătorii care n-au fraguri. Messi n-are poziții bune la Vitality. Joacă bine și face bine ce face acolo. He didn't even give the rifler a second to hit the shot. No, that's fast. That is real fast from Monacy. Double kill for him. Adică nu, la Vitality nu e o problemă de... Poate e o problemă de coach sau altceva, dar niciun caz de presiune. Acum că uite, pe Heroic s-au jucat fără niciun fel de presiune. Te bate locul 1 mondial, n-ai nicio presiune. Îi bați pe locul ca locul 1 mondial să fie eliminat după 2 best of 3 ori. Ești un pic supărat, știi? Adică n-ai ce să faci. Yeah, he's been great. He's been actually amazing, and I think if you're Ents and you're Glaive, you're happy to keep letting him play with freedom over there, and that might be something you want to follow up with. Mă rog, 2 la 3 ăsta, nu știu ce să zic. Era totuși 2 la 3. Sincer, a făcut play bun Fuxi aici, dar runda aia atunci când au fost 5 la 2, da, aia a fost aruncată rău. Nu, bă, frate, Apex, repet, e top 2 eagle în lume. În orice moment Apex o să mai joace 2-3 ani la orice echipă și o să fie gen în jurul lui o să se facă echipa. Voi nu înțelegeți cât de important este un game leader. Voi vorbiți doar despre fraguri și despre statistici, dar nu înțelegeți că băiatul ăla le zice de uneori unde să țină ținta aici, nebun. E super important ce aveți. Înțelegeți când începe game-ul, gen, că ne mutăm în partea cealaltă, bine? Da, încă trebuie de formă în anul ăsta, n-a zis nimeni, dar... Din nou, Apex e rege, n-aveți, terminați-vă, ești de bun, că faci noi ca trincă de el, că ne bucurăm că pierde, dar... Eu am fost eagle-ul anului trecut și e unul dintre cei mai buni eagle, singurul jucător alături de Carrigan relevant de la începutul jocului și până acum. Are major câștigat, a fost star player atâția ani și acum omul a făcut tranziția la eagle, că n-are cine să fie eagle așa șmecher ca el. Mai și împușcă în niște meciuri în care și-a pastile de încheieturi, e rege, terminați-vă, n-are ce să caute, ești greu de tot Apex. To be gathering and ready for those engagements. That's a banger shot, and this defense is. Hai că după runda asta ne uităm la Game of Legend, da? Nexa at least gets that headshot, needs another one. Wants to draw this back to even numbers on that player count. So the bomb plant is coming through. Hades will secure that, and Ents now with a 4v3. Now they lost a 4v2 previously. I think that's been a slap in the wrist to focus up in these situations. Yeah, also this one is really contested even as the plant goes down, so nobody's going to be too crazy. Goofy's still waiting in underpass, but no indication the retake is happening means he doesn't have to make a move. Yeah, and HOTSTEPPER's coming through connector, so once he does that, it'll be Goofy's timing to peek out for the underpass and take out HOTSTEPPER. And Nexa trying to battle his way back in from Ticket, but it has not really got that far. Nico
The time is too far gone for him to have any real effect on this round. He is going to drop back in towards the connector and die. It was always going to be a really unlikely retake, and I think at a different time in the half, G2 probably... Chat, mă mai ții și pe la curent cu scorul, dar ne întoarcem la... Stream-ul BO3, parcă. Ne întoarcem la Gamer Legion, bine? Side, Snax had some great positional play. It's something we've been hyping up a lot for Gamer Legion, but they'll have to have all that and more to get through the Hai să vedem că au bătut și-au bătut Gamer Legion pe Ancient. I-au bătut pe munte aia, nu? Parcă, harta lor. Deci hai să vedem. Who knows what Ancient has in store, but it certainly could be a qualification to the playoffs at bare minimum, and the chance to run to the semi-finals in that upper bracket match. Mals look to make the most of this opportunity. They have truly had some legendary games on Ancient. Da, au jucat și în aceeași echipă cu Bun și Taz, la 1-6. Și cred că un pic și la începutul jocului, dar foarte puțin, nu mai țin exact. Parcă au jucat un pic și cu Ben și Lord la început, nu? Până să vină Snax și Bialy, nu? Dacă nu mă înșel. Scorul 2-0 aici, vedem. Oh, this is all going to come down to Snax and his dual Berettas, and he's so blind. One kill from him, but that's the end of the line. You couldn't really expect more of Snax there. The flash leaves him absolutely wrecked. And so bomb now planted. Mao's even teeing up long flashes. They're hungry for space. They just want more. An exertion. What a way to open up. 4 kills in the pistol, keeping up appearances from that ludicrous start. Back on overpass. How do Gamer Legion shrug it off when they get 35 kills against them from this guy, and then he opens the pistol with a 4K, one tapping your team on long rotation? That is a painful way to begin the game for GL. And you know Mouse are just having a ball right now. They're having so much fun. Fără dubii. They feel like they can do no Pana mea, wrong. și pe 3-4 acolo și pune pe Alexi. Îmi place ce joacă Navi pe Tero, adică mi se pare clar că e tank pe Tero. Pe CT acolo nu e neapărat de eagle, e vorba și de coordonare, dar așa, dar pe Tero mi se pare tank Alexi. Și acum poate ieșit un pic din pace și lumea n-apreciază atât de mult, dar mi se pare un eagle foarte bun și Snappy. Și Snappy mi se pare un eagle foarte bun. Brolin, there's a lot of them coming down the ramp. Only these USPs though, and with support from Shui. Cea mai tare rău sertenul ăsta, e bun rău. With just the pistols left to fight with, this is a Mouse conversion. Glaive nu mi se pare un eagle de top în momentul de față. Adică e un eagle foarte bun, dar mi se pare că mai are de demonstrat. Adică în afară de perioada aia Astralis nu prea a demonstrat. Și a avut și jucători și tot. Adică să vedem, acum la NC e impresionant ce facem în momentul ăsta. Dar trebuie să demonstreze, adică nu poți să numești eagle de top un eagle care a câștigat 2-3 best of 3 ori la un concurs. Hai să vedem ce face 6 luni, un an cu echipa asta și după îl băgăm acolo. Ca așa și Fallen a fost un eagle de top, că au câștigat aia back-to-back major și a făcut pe Colzera la locul 1 mondial, pe fair pe alea, dar nu mai e un eagle de top acum. Hopefully we can see Acor come off to a stronger start in this game, being on the favored half for an AWP. Ce vorbeau de all-time, a donat băiatul ăsta Nicu și a zis top 3 eagle, n-a zis nimeni dacă all-time sau ceva. Vorbesc de actual, nu vorbesc de trecut. Este sigur cine și zice de Fiflar sau de Exist sau de alți jucători. Vorbim strict de prezent, ăștia sunt acum cei mai din punct meu de vedere, dar sunt mulți eagle buni și știu că e un eagle cu potențial, dar nu mi se pare momentan că îl putem băga la eagle de top. Are potențial, într-un an, zic eu, un an jumate așa de tier 1 o să fie unul dintre cei mai buni eagle, e și bun individual. Dar mai trebuie să mai prindă niște experiență versus echipele astea. Are un Pro League câștigat, ceea ce e impresiv, dar mai are de prins experiență. Dar e un eagle foarte bun. There's a second lurk in mid, but Brolin dies to the red swing, and now they're in trouble. Torshi needed to live after that kill, but he simply couldn't afford to. Volt, same story, tucked back, deals with his kill very well, leaving JPRO clutch. Quick reload, going to top up the M4. He's going to need all the bullets if he wants to withstand this one. Smoking through, but they're on that bomb. It's the 10-second stick. Kios trying to hold it. His teammate watching on. It's a little awkward, and the defuse just comes in time.
right before Impact can make it through that fatal funnel of smokes. Game of Legion steal that one from under Mouse's nose. La Game nu-mi place mie stilul pe care îl joacă, dar Cadian în momentul de față are mult de lucru acolo, adică a făcut heroic o echipă relevantă, este super apreciat la Cadian, dar acum Colechid are o treabă grea acolo. Are niște nume mari, sunt niște ego-uri și acolo să vedem ce se va întâmpla și cu Cadian, dar și ce Cadian nu e gâlă bun. Lec cea mai bună gâlă all time. 4 major-uri. When you lose mid, you lose the red room this quickly, this decisively. That causes massive. How did he get them both? What a transfer! They're double swinging him. That looked crazy. Da, nu știu, mi se pare discuție între el și Carrigan. Adică mi se pare că aport foarte mare la ce făcea Glaive, avea și Zonic. Nu știu. They just need to clear cave. They're not comfortable yet. They don't realize it's completely empty because Snax isn't here. He's fast flanking, and now they work it out. Impact's got to turn around stat. That molly could be tags him as it goes in, and from bad to worse there. Snax is here faster than they are prepared for. And Satoshi now learns about him the hard way. Vault making a bit of noise back in Jag, needs to clear this close angle and he won't. Brolin and Impact go on to close out the round, and so Mouse ease their way back into this lead. They deny Gamer Legion picking up any early momentum on this CT side. It's a harsh trip back down to reality. That last one coming down to just one player surviving and then having it instantly go against you in spite of that from A-Core. Also, I want to see if we get that again, but I'm pretty sure Mouse didn't plant default. They planted like against the cave wall, which would make spamming for Yimpat super easy in a post plant, even easier than default does. So let's see if Mouse used that plant again. If I did catch that right. Flushing into middle and flush down the bog. Stuck in the mud of Gamer Legion. Să fie dificil harta asta, hai să vedem. Two pistols constricted to donuts. And Mao's just free to move as they please. Dacă ați să fie la vârstă sau nu, mai sunt igălă tineri. Almost assuredly on this T side. Mai sunt igălă tineri. Sensul ăla de la Apex, iar nu e un igălă, nu cred că are să fie bătrân ăla. A lot of these rounds it's been relatively light over towards B, and I wonder if Mao's in this follow-up round are going to put a bit more attention there. Jucătorii care au multă experiență tind să meargă spre... There we are. One of the tricks of Gamer Legion's sleeve is they have some lovely takes of this lane area. Uite, Xan nu știu ce are, dar... Some good protocols to try and do so. And so I think if you're Mao's, that's something that's going to always be just eating away at the back of your head. Don't get me wrong, Brolin is showing to be very capable when left to his own devices, but the solo Mac 10 hold on that side of the map just ain't it, so he might need a bit of help this time. Be a good round to just go for a set piece out of spawn here for Mouse if they really wanted to flex, but they're expecting full utility, and that's exactly what they'll get. Double molly mid, flash combo, they go swinging through. Shuey does not care right now. He removes the ult like that, blinded behind the smoke, and a blinding double opener for the Mouse captain. In-game leads him to a 5v3. Disrespectful opening kills, and there's another player. The barrel might give it up. Volt gets the frag. That's something, but Mouse are not exactly worried right now. They're walking into A. I mean, even now, he is pinned in there. Good off angle. Oh no, they've seen the shadow. Dancing around, just trying to dodge being that next domino to fall in defense of this A site. Trying to buy some time, and he's done a good job of that at least. Gamer Legion bring everyone over. 10-4 pentru Ens. Vai. Bine, harta lor, dar oricum. Da, asta e Snax de la VP. Bă, da, nu-l vezi, mă, că pune camera pe el când trage. Ia uite, ăla e, nu? Bă, din nou, mi se pare cel mai mare miss pe care l-au dat vreodată Sprout în iterația cu Lau și cu Xelo. Cel mai mare miss că nu l-au luat pe Snax atunci și l-au luat pe Azr ăla. Incredibil mi se pare, ești nebun. Got the bomb, he could leave, but he'd have to run the whole way, and he didn't want to take the AK to give them noise.
But he has so much room right now. Can he find a rifle? Does he just want to grab it? Looking for a kill before the plants. Ce înseamnă, scuze de întrebare? Steps have been made. Now he can upgrade if he wants. He's just going to go stick. Înseamnă că dacă nu dai like, apare pisica pe ecran, frate. But they're going to run at him. No chance in that post plant. Snacks will find it. And Game Legion get on the board. Nu mai contează, cred. Așa de mult, oricum aveau banda. Contează planturile astea la început. Ion Andrei, Ursu, K3, Zardan, Șarpe, mersi de follow, băieți, vă pup. Hai cu like-urile alea, băi, am facem 200 like-uri, facem 5.000 chat, let's go. Salut și fan, dacă ai luat bani, faci tichet pe Discord, nu mă ocup de bani. Azi rău nu a jucat la Renegades, ba da. La All-Stars și All-Stars. A jucat la Renegades, dar a venit, era meta vechi, era un rol meta. N-avea ca să ajungă pe scenă, trebuie să lor final, dar n-avea trebuie să mai bată 2 peste 3 să ajungă pe scenă. Trebuie să-i bată azi pe Eternal Fire și după pe Complexity sau pe Falcons. Atât. Nico 6 cu 11, Monesi 6 cu 12. Același Monesi care are, cred că, 1.40 rating anul ăsta aici. Bun, da, uite, meciul și meciul. Bobilea, mersi frumos. Thanks for the gifted. Da, pe care Stanley. Who want to make the most of this opportunity afforded to them. Dar au făcut prea cu Snax, da, i-au testat atunci și pe AZR și pe Snax și pe încă cineva. Și au oprit pe AZR, nu știu, se părea Snax top, ești nebun. Mă bucur că a primit șansă la Game Legion, chiar e un bun. Și uite, are și valoare individuală, adică și uite, e un jucător care a picat atunci cu Virtus Pro și e singurul dintre ei care și-a revenit la tier 1. Am mai încercat Bialy cu alte proiecte și dar n-a mers. Pro 3 coach, bă, Zonic, unul dintre cei mai buni coach, Play DR mi se pare top. He sees shadows, he knows they're here, primed and ready to go for the first. Can't follow it up with anything more as Brolin gets that trade. And I mean, when you see Brolin out through main, you know that this is going to be the A play. They move in swiftly, they lock in all the trades. That plant is afforded, but it's Isaac to claim the advantage for Gamer Legion. Goes unpunished, and there's that A-core AWP pulling up to the scene. It's all on Yimpa. And he's got so many angles left to clear, tries to make a break towards CT spawn, at least gets himself out of the firing line of Donut, but his task is not done yet. A 1v3 required, and now they know where he is. They've got him pinned in, they'll chase him down, and they get away with that one easily. It all starts with that opener from Volt over at main. Initially, you think Mouse are doing a good job of trading their way into it. The kind of swing kill in the round comes from Isaac, who was sat down bottom of the board for Gamer Legion. Cred că și există la bun. Cred că și există la cumva, chiar dacă n-are echipa acum, nu știu, dar nu dacă neapărat l-aș la top 3. Nu, sunt mulți buni, nu știu, nu vine un al 3 nume 100%, adică... Adică Robin ăla a fost la FaZe, dar nu era la fel de praised pe cum... And there's not even a kill for Mouse as Volt swings for the frag. Roland gone again, that gives full information. Volt's even double dipping, and it's a tasty morsel. Tastes like Mouse. 4-on-1 in an instant. And Shui's bravo, boy! Gamer Legion, hai ca cu 5-4, come on. Mouse throwing just instant XX at this A site, but getting caught off by Volt's, I want to say predictable tendencies, but they're also very good tendencies. Yeah, it may not matter if you know what you're doing, what he's doing. He has very solid protocols here, and he does largely approach it the same way. I think there's only so much variation you can throw in with like the A. Da, nu știu, pana, sunt mulți coach buni. Și executează ăla e bun, pana mea, adică e un coach ok. Și Cyclone ăsta de la Mouse iar mi se pare de apreciat, dar e de curând coach, adică nu l-aș prea neapărat all time. E o rămâne de văzut ce impact o să aibă la FaZe momentan, că e de curând coach. Și el și Taz sunt de curând, adică, na. They had the same game plan actually. They went for so many A explosions like Mouse, and there was not one round that they killed him. Bă, uite și Hali ăla mi se pare bun la Spirit acolo. Adică pana mea, a jucat bine cu el în echipă, e clar că e un coach bun și dar nu știu. E și iar mi se pare, uite, a făcut un Game Legion să funcționeze
i-a dus în finala la Major și acum arată bine Game Legion și e clar că a fost un proiect și că au crescut jucători acolo și că înțeleg cum ar trebui să joace counter și care-i treaba, adică mulți coach buni, chiar foarte mulți coach buni. Impact still taking cave slowly. Torshi will wait in that fade, but if I know Impact, the smoke will fade before the young Finn is here. Vladi e coach e manager. About this AWP over a long, but that's not to make it any easier for Impact to clear it. 3 from Acor on the AWP. Pare că Messi e pe locul 3 la balonul de aur actual, e vrăjeală, mă. The thing that's scary if you're Mouse here is how these rounds have been getting cleaner and cleaner for the opposition. You know that right now Gamer Legion is sitting on a tidy amount of money. And so the remainder of this half is going to be a real grind if you're Mouse. It's not about winning that one round that breaks your opponent's money and so suddenly you start surging ahead into the lead again. You've got to grind your way through these Gamer Legion bank accounts that are looking pretty buff. Unless your name's Kios. Of course. Da, mă, care gele la rating 1.60 de incredibil. Dar ți-a făcut azi oricum. Down to $50. Vrăjeală a fost. Da, mă, dar la Best Man acolo au zis să ia că nu se știa ce se ia în calcul, ce sezon se ia în calcul, cum ar veni, știi? Și de-aia s-a votat cum s-a votat. Adică nu știau băieții ce se ia în calcul, știi? Mid take, a close mid positions for Gamer Legion. All jump spots dangerous. We've got the AWP of Acor, scoped A main from Big, so I like the change up. Gamer Legion are just trying to stay adaptive, stay ahead of the game rather than reactive. But look at Shui using that lurk smoke. He is inside of B. Kios is patrolling, but not for long. Loses his head. Smoke in the mid cave. They know Snacks is here. He's been spamming, so Molly smoke combo. Even Snacks can't push that smoke. He'll try. He's found a way. He always finds a way. Doamne, cum e Snacks ăsta. They'll hunt him down. 4-on-3. Cave flank from that mid take, and Acor with nothing to do but hold. That might be a save. I like the change up for Gamer Legion. It just comes down to Shui playing so aggressive so early, which we can expect from this guy, walking into B behind the lurk smoke. And even though Kios is, Kios is playing retake, he has to play safe, but also he can't not peek. He needs to be checking and getting the info that yes, they are in B. You can start your cave flank. But as soon as you hear Snacks spamming, you know, okay, there's probably max 1B. They have mid. 11-6, 11-7. Unless they've left A open, there's max 1B. Shui takes that space. He hits a nice headshot. And that is kind of how the round unravels. Hunter 5 cu 14. Mă jur că dacă ține tot așa Hunter... In-game leader Brain. Dacă ține tot așa Hunter, nu prinde sezonul 2 la G2, mă jur. Bagă mâna în buzunar, băieții, pentru donk. Of course, but good protocol to deal with him. They threw that nade and chased it down straight away, so the hope in the round was short-lived. Oh, they don't want Heaven taken. The molly comes in, so Mao's putting pressure on Cave early, trying to keep Snacks contained. Nice bounce for Snacks with that Molotov. They cut off the AWPer, and he tries to break. Oh, again the lurk through B. Oh, gets out with one, does Torshi. Meanwhile, Exertion's all the way up in the red room. He's denying these rotates over to B. This Gamer Legion tried to scramble in. Exertion lights them up. Acor caught in his crosshairs. Nu știu ce domn de la Spirit, dacă pleca Nicola Falcon, se pleca. Play through that ramp smoke. I mean, a play had to be made here. You're down 2-on-3. Someone had to be the difference maker. And it's not going to be Isaac. He's kicked to the wayside. Gen, dacă pleca Nico de la G2, Falcons plăteau smoke pe Nico și G2 plătea mai mult pe donk decât plăteau Falcons pe Nico, ca idee. Ca să înțelegeți cât de valoros e donk în momentul de față. Dar pleca, adică... Mouse though, after those 2 A pops that ruined their money, they've recovered very well. They've landed back on their feet. Și acum nu m-ar mira dacă, adică la ce poziție, ideea e că Donk acum poate să intre în echipă pentru că el la ce poziții joacă
să moară și jucătorii au stat mici rău de tot în pozițiile lui de entry fragger, dar uite îl bat, merge și le trage ce a dat Spirit atât de șiro ca să-l vândă pe Domn. Cred că Spirit dea o sumă foarte mare de bani, nu cred că e vorba doar despre că au dat bani pe Shiro și au cumpărat slot la Blast. Vorbim de alți bani acolo și cu siguranță le-ar conveni să-și recupereze investiția pe care au făcut-o într-un copil. Nu l-au făcut pe Domn, poate să mai scoată din Academia, că au scos jucători în continuu de acolo, deci asta e un comportament, că îl învață băieții care trebuie în Europa. Snags, who, as we mentioned, since joining this roster, has won this map 2 out of 9 times played now, if you count yesterday. So clearly adaptation to problems has been difficult for him on Ancient, a map that obviously wasn't in the pool during the heyday of his career. So what can he call, what can Ash put together? Auzi că Spirit ăștia au câștigat de 2 ori PI-ul la Dota, nici nu știam asta, eu vorbeam strict de counter, că n-au fost pe la Major, pe la alea, pe la alea. Weaponry-wise in the last round of the half. The onus is definitely more on them, because if Mouse keep doing what they're doing, they're in for 7. Yeah, I mean, even this in of itself is like a little mind game here, though, right? Because Mouse have been abusing this B lane control. Da, și Wonderful tot de la Academia lor vine, da. Mamă, nu viață să fie. It's one kill off of the mid push for either side, but Sui is tagged down low. Brolin is left to lurk out on the lane, and he is anticipating aggression. He knows Gamer Legion have had to make an adjustment on this side of the map. Finally. So let's see, can Brolin make out like a bandit with any kills from this lurk at the lane? Right now, Gamer Legion think they've got the control, and that's when Brolin plays his hand. Oh, there is an AWP though. Acor might be able to grab this kill. Very nicely done. Got to move quick now, Miles. They know they're on the clock. Vault inside of the smoke. Vault inside of the smoke. They have no idea, and they find out the hard way. Bravo. He might have just saved the day at the end of the half. Sebi, Vault ce have play no doubt faci. been the hero Hai mă, of this pistolele și joacă a treia hartă, let's go. Can Shui go above and beyond to close out their T side? He was brought down to 5 HP right at the start of the round. And that's going to come back to haunt them. Volt, the hero, man, flying the Gamer Legion flag high up on this A side of the map. It's because of him. This whole bomb site has just felt unobtainable, unreachable. And look how safe they're playing. They want him to plant. They want to close that net slowly. They don't want him to roam and find a kill. So every second Shui uses looking for exactly that. It's time not wasted. Deci Sprout nu l-au dat. Păi, nu l-au dat pe la Alliance, că credeau că o să joace bine în continuare echipa, dar a plecat downfall-ul după. Has the pistol out now. He dropped out from the round. Shui 1v1, and it's versus Snacks for this final round on the half. Pole v pole, and out with the swing. Snacks takes it home for Gamer Legion. Delivers a tie game as he locks Shui out of that clutch. Când vin București jucătorii la rămără, nu știu, pana mea, dacă aflați la ce hotel stau și astea, așa da, poate să faceți poze, că dacă, din câte am înțeles, ar putea să se facă la studioul ăla pe GLM Pipera și acolo e cu barieră. Dar trecând s-a făcut România, s-a făcut la hotel la Marriott și acolo, na, stăteai prin față pe acolo pe la hotel, mai ieșeau băieții să mănânce, sala îi prindeai, dar nu știu acum ce și cum. Dar o să aflu. Că e abia peste 2 săptămâni rămărul, adică... Nu, de fapt săptămâna viitoare. Azi e luni, săptămâna viitoare, miercuri începe rămărul, parcă. (12/8) Pentru o sumă modică, păi o să aflu, mă, unde e rămărul, ce-i? Dau mesajul bătrân și întreb, unde se jucați, mă, lol. Nu e ca și cum e surpriză, cum aflu, îmi da direct leak. Ultima hartă este Nuke. Nuke 40% pentru ambele echipe din 5 hărți, deci somewhere in the middle. Mouse au ales ultima hartă, ce au avut avantaj la veto Mouse, au bana Vertigo. Interesting chat.
Interesting personalities. 13-8. Let's go. Ens clan. Și următoarea hartă e Anubis. Dar Ens ăștia parcă au mai bătut pe cineva, dar nu joacă așa bine Anubis Ens ăștia. Parcă au pierdut cu Vitality Anubis, nu? Da, am zis bine. Da, au bătut pe Mongols, dar au bătut rău Vitality. I-a luat Ens la full USP-uri cu 2 digăle, ok. Ei nu full USP, 3 USP-uri și 2 digăle. Bă, ideea e că și care trebuia NAVI o să înceapă... Nu o să înceapă la 9 jumate niciodată NAVI. Nu o să înceapă la 8 jumate niciodată. Nici dacă se termină 2-0 acum nu o să înceapă. Pentru că abia să termină meciul ăsta, e pauză 15 minute până începe următorul meci. După ce începe următorul meci, dacă se termină 2-0, mai are mai pauză 15 minute, deci o să înceapă pe la 8 și... Deci, dacă se joacă a treia hartă acolo, eu zic o să ia G2 Anubisul. Dacă se joacă a treia hartă, NAVI începe pe la 9. Și vedem, depinde cum se joacă a doua hartă. Dacă îi bat ăștia Ens acum rău de tot. Bine, ideea e că Ens au șansa lor acum că încep terul cu G2 ăștia, dar o joace bine G2 pe cantor, o să vedeți Anubis. Resimt acolo un 6-6-7-5 pentru G2 pe CT. Sau măcar 5 runde pe cantor, o să vedeți, e greu. Da, depinde cum se joacă acolo. Deci NAVI joacă după ce se termină la G2, ca idee. Se joacă la studio romochat, mă. Baftă la barieră, la pipera. Da, poți fi greu, mă, să prindeți jucătorii acolo. Să știți că nu puteți să intrați acolo, asta e problema. Că e domeniu privat acolo. Gen, e barieră de ajuns la ei, la studiouri și e greu să... Na. It could all start strong if they're able to pick up a pistol round here and now. Yeah, I like to see a heavy B set up in pistol as well. They've even got two donut and they're clearing Avem Hellkey Size, da, e giveaway privat în descriere. Expect after this series, they are making moves immediately. Intri cu geanta globo. E giveaway privat în descriere, mai aveți 3 ore 39 cu o pereche de mănuși de $75 cu Injegor. Dacă vreți să vă înscrieți, aveți giveaway în descriere. Giveaway privat, deci go for it. Este doar pentru persoanele de pe live? Da, știi că cea care s-a uitat să la live. Da, joacă la studiouri, am pipera. Da, e greu gen să ajungi acolo să te uiți, chiar e greu. And Acor finished off, denied any hope in that 1v4. I just love watching Mouse on CT sides. They just never sit back. They're really adopted to CS2 so well in that active information-seeking playstyle, and they have the aimers to back it up. Zershan wins a very convoluted fight against the Glock. Not easy, given how good that gun feels in this game. But Mouse box Gamer Legion into a trap of their own. And jam cheese down their throat. Hero rifle for snacks. Da, o să fie greu acolo să aveți acces chat. La hotel era easy, dar o să fie greu să aveți acces. Au bătut monte pe C9? Logic. 2-0. C9 și Vitality acasă, mă. Ce ai? Vitality acasă, a pierdut 2 bestături Vitality. Acasă direct. E bă, Mihai, să fie de bine. Ok.
puts Gamer Legion up 5v3. And even if you were looking to do damage here, even if you were hoping that they take the bait, that these Glock kills, these eco kills on vanilla pistol players prove to be too tantalizing, and you get that kill over towards B, I don't think you were prepared for a 5v3 up. So now Gamer Legion, what do they want to do with this? They're going to root back, all the way back, in fact. Another dink downrange. These Glocks are doing work right now. That one comes from the P250. It's got to be Brolin. It has to be all Brolin. In that first half, Volt was lights out in these A-site holds. Now we see if Brolin can match up to it. 1 kill, 2 kills. Brolin makes it look easy on the spray. Torshi moves in with the MP9. It's only Snacks left standing. 25 seconds to play with. 8 HP to his name. And the hero gun is cut down by Torshi's. Mamă, dacă îi dădeau, dacă îl omorau și pe Jimmy ăsta, că i-au dat în cap pe mid. Very hard to, criticize them for losing that round even in a 5v3 just with the weaponry they have or the lack thereof. And Brolin's position allows him to spray 2 down from a safe angle here, and there's limited way to respond there if you're Gamer Legion. To think Snacks gets running, jumping, MP9 to close. Ar fi mișto să fie echipă poloneză, o să vedeți, o să fie atmosferă criminală aici, nebun, o să se bată cu atmosfera de la Rio. Țin minte când am fost vans la Katowice în 2018 sau când am fost și zicea șoferul ăla de taxi de am luat noi că că dacă jucau Virtus Pro pe scenă își lua liber. A zis că nu făcea, dar așa face taximetrie că n-a face bani pe perioada evenimentului, dar a zis că dacă era își lua liber și venea la meci, a zis că bubuia atmosfera și e show acolo la Katowice, mi-ar plăcea să fie, adică na, și Mouse ar fi susținută că e Suhi și Gamer Legion, adică oricum o să fie mă 1, stai că acum analizez că cine bate de aici gen orice ar fi ori Snax ori Suhi, adică na, să sperăm că să fie Snax, ghelul superior, nu? But it very much is, and it makes its way around towards this B site to help assist in the hold. Right place, right time for Torshi. Spam is good. Da, și cred că la Gamer Legion ar fi și mai show dacă și G2 ar fi pentru Taz, aia zic, adică e foc pentru Polonia evenimentul ăsta acum. Și dacă Stens s-a terminat, ce Well, now they know about it. Still, they're so indebted to the B side. 35 seconds, everyone here. The bomb on ramp. If they swing, they will see that bomb. They will know exactly what's going on. Torshi's going to have to reposition here as the pop comes in. They are up ramp already. He doesn't know it. Hits his shot, gets out behind the smoke. Shui, not with a gun for the job. The rifle rains down, and the flashes are perfect. Torshi trying to cover that cross, but he's setting up util for the retake. Big kill from Exertion through the back line. Flash to tee up the rest of these peaks. Some wanted to be the hero. Bravo, Bacor, bro. His best to be that man right now. Just got to put a stop to Exertion. They look to play this together. His teammate along is hung out to dry, and Exertion finishes off that 1v2. Another multi-kill round from him. Across this series, he has been full of them. And that one there, driving the knife into Gamer Legion. That is a devastating round to lose after Acor's heroics. After you break down that B site. You just don't even have time to react to that play. He clears the That's phenomenal. That's filthy. And then immediately follows up to Acor, who's done everything he can, but it's still not enough. 9 rounds for Mouse, 4 from the Spodek. And not just getting there, but the statement of a dominant 2-0 against Gamer Legion, of surviving the overtimes yesterday against Cloud9, doing the same on Overpass here. And Ancient to follow. Mouse. Mamă, și FaZe adevărat că e neul la ei, vai de capul meu. Dar chiar, bă, e plină scena de polonezi. De polonezi și polonezi. Yeah, I mean, and if they don't fall down to these rounds, really, there's one rifle round left in this to try and fight back if you're Gamer Legion. This is a down to the wire second map. Any little mistake will cost you dearly. Torshi plucks them off from ramp. There is this push up through ramp, but Volt silenced after that initial double. Brolin
Invaluable as he puts up a second despite being full flashed, and it's left to Acor again. Will this be his chance at redemption? Denied the play in the last round. This time tasked with a 1v2 and Mouse are grouped. They're in this together. Moving through the smoke. Runs out of ammo. And so they chase down that last man. They never let Acor get comfortable. And isn't just that the most Mouse 2v1 you've ever seen? Both Da, am sitting in the văzut smoke, interviul. both ready to Alo. run at him. The second they get a whiff or a chance, he goes low on ammo on the A1 and they just push him together. Mouse just don't give you room to breathe. Just appearing out of holes in the wall. And even Acor can't save this series, although he's trying. Great double entry put to bed. Torshi starts mid now. Mouse again try and get ahead of any changes. Acor will bring his T-side orb, something that Torshi never even wanted to wield in the first half. It's up to Snacks in Cave. The poles clash again. Oh, freebie for Shuey. The flash is so good there from Brolin. And this is a disaster for Gamer Legion. Whatever they had planned, whatever ideas they come up with, whatever Snacks had called, it's meaningless now. The game plan entirely uprooted. 069 a avut It's Nico. from the captain of Mouse. It's from the guy calling the shots. He really drives home that he is in your head in that round there. Just one of the most aggressive CT in-game leaders we have in the game right now, it feels like. And he has that aim to back it up, and he has the calls to put his pieces in the right place. Once again, look at his pawns getting moved around the map. They're climbing up, they've got the timing, they've got the bomb. Volt will find a crucial trade, but the clock is ticking. Brolin at the back of B waits for support. Yeah, flashes to tee up Brolin, but he elects not to play with that first one. Instead, waits to go off the second. It's a little awkward as he was left blind there on that peak. Tries to go back in for it. It's a 1-for-1, but Volt is cut down from the Torshi AWP, and Mouse can feel it now. We said there was really only one proper rifle round left in this for Gamer Legion. That was supposed to be it, and the whole plan, the whole play gets disrupted from Shuey's aggression right at the top of the round. An awkward moment now for Gamer Legion as they consolidate what little they have. And for Gamer Legion, if they lose this series, it's going to hurt, because it's not just how close you were and are to the spot egg, it's what waits for you in the lower bracket. Heroic, maybe even G2 if they fall to Ents. Poles in the top side of the bracket. Dacă pierd aici, joacă cu Heroic mâine, chat. The arena. There's only one spot, and there are so many hungry rosters right now. Nu e eliminatoriu meciul. Ei sunt în aici, ăsta e meci de calificare în play-off. Se joace pe scenă. Dacă pierd aici, Gamer Legion joacă cu Heroic. Pare rău de overpass. Pe overpass chiar puteau să bată, sincer, dar au luat 2 runde pe counter în overtime și n-au luat runde pe Tero. Deci cu foile alea de scheme. NAVI joacă pe meciul ăsta după Ens cu G2 joacă. But you can already see Shuey's posted aggressive in the cave. There will come a time where he wants to peek this, and so he's going to have that info early that this B side of the map is clear. Exertion's even peeled off back into the donut. He'll be here to lend a helping hand. Yimpat fights ahead, and the molly even burns out Volt. They will lose Shuey out through the cave, but that second piece of Brolin is there to lock it in. Acor and Isaac, 2 versus 3, and the bomb is away from them. Ooh. Yeah, I don't see a way Mouse could lose this position again. They have Brolin in middle. Shuey must love using this piece because he is just with him through thick and thin. Oh, this is such a gut punch of a round. If you're Gamer Legion, it was all riding on this force buy. You at least needed a bomb plant. You at least needed the cash injection. None of that has been afforded to them. And it's not even close. Your heart sinks as you watch Acor attempt the impossible, a 1v3 with the bomb out in the open and a man tucked in this corner. Acor dead, brushed aside, and Gamer Legion have to come to terms with it. They are pretty broke, heading up against match and series point. It is a bitter pill to swallow. And it's the MP9 that ruined it all.
Yeah, you feel like you never even got a chance to play into this T side yet again. Mouse throw everything the way of Gamer Legion. And they come out unbattered. Oh dear, even spam through smoke. It's getting better for Mouse. Round by round, Snacks catches a kill, but this is it. It's starting to drip away. A missed orb shot, and inconsequentially, as Aiko in the blink of an eye is left alone against every single player. A 1v4. Asta este, nu sunt eliminați, nu e o problemă, nu e o problemă, nu sunt eliminați, dar trebuie să o ia, trebuie să ducă și ei în lower bracket. Acor spamming smokes, praying, hoping, but he is surrounded, he is boxed in, and with that, Shui moves mountains. A monolithic final push to best Polish legend Snacks and his squad. Asta este, băi frate, n-are nimic Gamer Legion, joacă mâine cu... Deci, hai să facem o recapitulare. Vitality au ieșit, da? Deci Vitality au ieșit, da? Să nu uităm. Un concurs ok până acum. Deci, Gamer Legion a pierdut aici și joacă în lower cu Heroic. Mâine la 2:30. Mâine la 2:30 dăm drumul la Gamer Legion cu Heroic. Asta o să fie primul match, o să fie match de eliminare. Dacă bat aici, mai joacă încă o dată. În aceea zi pentru calificare. Iar aici Monte cu G2 Shens, la cum joacă G2 aici, poate să bată Monte lejer. Nu știu, G2 joacă slab momentan, nu știu care e faza. Eu băt ăștia, zărem, poate să întoarcă aici pe Anobi și pe Ancient. Dar însă ăștia au jucat bine rău pe Ancient ultimul match pe care l-au jucat. I-au bătut pe asta la 4 runde. Bine, au și pierdut cu Big. Na, depinde, vedem. Urăsc care e treaba cu Anobi aici, ce se joacă aici. Greu cu Heroic? Da, dar nu e imposibil, adică nu vă gândiți că... Heroic ăștia după Vitality, dar... Nu vă gândiți că e... Că n-ar putea să-i bată pe Heroic sau așa, adică, da. Uite, eu au bătut Big pe Heroic la Blast Premier, eu au bătut Cloud9 pe Heroic, adică Heroic păreau la Blast Premier cei mai proști, deci tu. Da, au pierdut 2-0-2-1 la Blast Premier. Uite, aici la RMR, i-au bătut Mouse 16-12, au bătut Koi 16-14, Derby cu Forze, au bătut pe Icla și pe Sync. Adică nu vă gândiți că sunt atât de foc. Clar, sunt echipă bună, dar a bătut și Heroic. Sunt de bătut. Am mai pierdut și pe la Open Qualifier. Nu vă gândiți că e gata, e greu. E greu și cu oricine e greu acum. Adică orice meci e greu, nu există meci ușor. Vitality out? Da, frate, sunt out Vitality. And G2 looking to try and stop them from doing it in two. They've got Anubis ahead of us, and they're starting on the CT side, G2. Let's see what they can do with it. Da, au zis foarte bine. Two smokes, two flashes, two molotovs on Hades and Glaive and ce prea, cred că n-ai idee ce meci a fost la Vitality. Nu că ne-am bucurat, am fost 5400 de oameni și săream în sus pe aici, ești nebun la cap, ce ai? And all 5 players, friends, headed towards the A bomb site. It's only Nexa. It's only Nexa. Nu bați ținut pe hârtă. Vă ba da, îl bag acum. Stai că îl bag după calculatorul celălalt. Că nu l-am băgat că na. Ne uitam la Gamer Legion, dar... Nevermind, nu-s logat aici, îl bag de pe telefon. Chiar cu Vitality a pierdut. Întrebați-mă că îmi place să... Gata, am băgat meciul pe hârtă, bă. Da, am zis chat aici că ne așteptăm între 5 și 7 runde pentru G2 pe Counter. Hai să vedem dacă am zis bine. Ce a făcut regele Etern Apex? A pierdut, frate. That's almost negative, but it's a good start here. But the problem is they did allow that bomb plant, so you know Ents are going to come back in, and they've got a tech issue here. They've got a tech issue, but it did look like just before that tech issue was called, Deha was going over some notes, and Clay was communicating. So let's see if they've got an idea for this force buy. Yeah. But Kylon, ce pare despre RTX 4060 îți placă bun. Yeah, that'd be good. He had one ne pierde despre asta. Nu. Nu, asta e meci pentru scenă.
Nu e meci de calificare. Nu e meci de eliminare, pardon. E upper bracket aici. Dar vă uitați să fiți atenți, când se pune codul, stai că dau în spate să vedeți. Bă, punem o pauză acum. Dar nu pot să... Vedeți acum, da? Deci, uite, scrie aici în stânga sus, harta. Playing on Anubis, picked by G2, da? O vedeți aici, după care scrie ce concurs e, IEM Katowice 2024, da? Group Stage, Advancement Match, da? Deci nu e Elimination Match, e Advancement Match, da? Deci match de eliminare, adică upper bracket. Scrie runda 1 din 24, da? Că se joacă 12 cu 12. Uite, vedeți, sunt două dreptunghiuri aici. Ăsta e umplut Lions pentru că au câștigat prima hartă. Bine? Aici jucătorii, da? Deasupra apare număr de smoke-uri, de-alea. Aici apare cât HP are. Înțelegeți voi care-i treaba. Vă dați seama și pe grafica asta, da? Dar aici trebuie să... De aici vă luați toate informațiile. Unde joacă, cum, a cui e harta. Da, aici. Oh, you built it all the way up. And now I don't even get the B-Stream update. I'm not going to spoil that. But there will be another match coming up later tonight. That's Complexity and Falcons. That one's spicy. Yeah, NAVI versus Eternal Fire. So Complexity Falcons for elimination. Which one tickles you more there, Jason? Zidane nu cred că și-a luat nimeni hype pe chat-ul ăsta că s-a bucurat cineva că pierde un jucător pe care îl admir. Din cine și-au mai luat hide-uri și time-out-uri și de asta au fost jucători care s-au bucurat împotriva jucătorilor români, ceea ce mi se pare urât. După ce că avem câțiva să ne și bucurăm când pierd, mi se pare penibil. Ata tot, e o diferență. Cred că e, adică cam toată lumea s-a bucurat când a pierdut aici Vitality. Și uite, de exemplu, mie Zivu mi se pare un jucător foarte mult și îmi place foarte mult de el. Uite, mâine și la Vitality pare un meci greu pentru ei versus doamna de la bilete. O să vedem, frate, o să vedem. O să vedem că mâine joacă pe The Airport. Including Nico. Let's see if that's the big factor here. Nico towards the back of the cake, looking to do more than one, and well, he will not do that. This force buy is very scary in the end. It's very effective. It's forced G2 away into the safe call. And that's a brilliant bounce back from Ents. And dacă echipare technical pause, nu, la technical nu poate vorbi nimeni, la tactical da. Pauzele tehnice sunt probleme cu calculatorul, cu căști, cu chestii, cu de-astea. Atunci nu are voie nimeni să vorbească cu nimeni decât cu adminul. N-au voie să vorbească ei între ei, ei cu coach, n-au voie deloc. Ați văzut că jucătorii stau așa, fecași și se uită în gol. În momentul în care e o pauză tactică fiind o pauză pusă de oricare dintre echipe tocmai pentru a discuta tactici, atunci ambele echipe au voie. Adică tu dacă nu mai pauzezi și pune adversarul pauză, o folosești pe a lor. Dacă, sau la fel, când pune echipă pauză și ei vorbesc. And you know, you talk about the winning of a pistol round as if that's a great option for G2, and of course it is, but you really need to follow it up if you're a CT to make the best use out of it and actually get into the game. Unfortunately, if you concede a bomb plant, you do have to go up against a force buy. That's usually very scary. This one, as you point out, wasn't the usual. Usually you see more rifles in there, but the MAC-10 still got the job done. And it's going to be so frustrating for these G2 players who so desperately want a good start on the map, warm up in map 2 here, and you've got to go back to this kind of purchase. So M4 out for Modesty and Hunter, and everybody else on upgraded pistols. Good chance here for Reds to take the lead and take away any leftover money for G2. Force them down. Care e veto de mâine la Vitality? Prima hartă este The Shuttle, a doua hartă este The Airport și a treia hartă este The Car. Că probabil așa e, Shuttle până la aeroport, zbor și după care fiecare cu mașina acasă, nu? Depinde, la overtime s-ar putea să aibă și să joace și de Undrain Escală. Depinde. Pe engleză Connection Flight. O hartă nouă din operațiunea nouă. Depinde, vedem. Take a peek with a flashbang in middle, saw absolutely nothing scaling up. And rotate quickly to the B-bomb site. The bagaj. Yeah, looks like a great call here for G2. Their best chance Zoe, to Mari, step Zoe. up with the round win here in Hoxie. He goes out early. Hunter's in behind him. It goes the way they would have wanted it. Hunter taking kills. Eventually brought down, but his
Impact is certainly felt on this round as 35 seconds remain in it. Goofy rounds that corner with a Mac-10 and somehow beats Monacy out in that fight. Yeah, wow, gave cum him numără a couple Goofy, mă, bullets, did acolo, some mă. damage, got back into cover, and then just swung wide, and Monacy wasn't ready for it. However, two more players Bun here. nade, Goofy, bravo. All the rifles have been taken away, and Glaive saying, nah. Let's not commit there. Likely they rotated at least another person over. There's a chance it's stacked. Let's bail out. And G2 have to make a decision again here. Do these two players want to go for it, or do you just go pick up some guns and save those again? Beep boop. Clear blocks that in. And I think you just save at this point, G2. Nice and comfy on the other side of the map. Are șanse Vitality să joace cu NAVI. Dacă pierde astăzi NAVI, o să joace împreună. Face it. NAVI au ieșit din concurs. Deci nu mai au cum să joace cu nimeni. And this round even went pretty well for them. Hoxie goes out, acts as a distraction, offsets the crosshairs. Hunter comes in, gets 2 kills out of it, and still they're out-called, out-positioned, outplaced. Entirely, but have some things to work with moving forward. Get to save some money in the next round. Bărbă, 2 secunde. In Katowice. Let's go, won his major here in Katowice in 2019. ENCE had a team that no one expected to do anything, and they had a historic run, Jason, all the way to the final. And who stopped them? Glaive. So it's quite strange how it's all come full. Quite fitting. He's in the jersey now, and he's making that sort of Cinderella run into the Spodek if he wins this. That event was massive for ENCE because that's what really made as an organization turn them into kind of a household name. Yeah, they came out to the Easy for ENCE song onto the stage. Yeah, it was wild times, different times back then. Nico's going to be forced back from middle, and Dia's going to start challenging towards dark very early on. Nade in, Molotov in, forcing Hunter out. And they're going to challenge from B main as well. It's Monacy and Hunter. Neither of them have the rifles, but one is shifting over towards Temple as we speak. And Glaive's mowing them down. He's loving this Mac-10. Look at all the money he's making. And Hades assists him. And once again, there's a weapon in the hands of Nexa that you would likely try to save with that Kevlar. And then Hoxie, just send him in. See what he can do. He's squishy. He's like a pawn in chess. You can send him in and don't really care all that much about him. Yeah, I wonder if we're going to get any kind of a hunt. Goofy's already lined up outside of the A bomb site to make sure nobody can push through. And if they decide to start pushing forward to take this M4 away from Nexa, he's obviously got an early jump from that side of the map. Might just be content, though, considering there's no presence and no action. And ENCE have a 3-round lead. Now, what was it on Mirage? It was 5-6-1, something along those lines, 5-0 before G2 was able to respond. Man, and we saw Vitality struggle with slow starts early on. G2, they absolutely cannot live in a world where they get buried again in the first 5-6 rounds of this game. And the tough thing is with MR12, right, you don't get that same sort of luxury of having space to come back, and you can have a really slow start and still have the opportunity in MR15. But here in MR12, it's almost a death sentence to have a slow start in back-to-back maps. Our time, Taz is saying. Easier said than done. Yeah, definitely easier said than done. But Monacy's got his op though now. That's at least a little bit of a benefit. And for the first time in a few rounds, we get M4s across the board. Monacy didn't have the greatest performance in that first map, but I was remembering some mental plays on Anubis in that game versus Heroic from Monacy. So if he can start to find that form, if he can dig deep and get that performance out, ooh, it could turn around. Hades has his sniper positioned towards dark, where Hunter will protect himself behind the wall. And he'll send out a smoke with it too. Here's that first fight, and it's Monacy grabbing it. Yeah, that's going to be a place where Monacy looks for a lot of opening picks, deep peering in towards A main. And if ENCE isn't careful, they might just be losing players to that peak time and time again. Counter Molotov put out by Nico to make sure nobody can scale up. He's looking to see if anyone investigates the double doors. 5-on-4 advantage for G2. Salut! Bomb has dropped way back towards T-spawn. Let's go, Someone's gonna have to grab that pretty soon, 'cause it's looking like 2 secunde chat, că miroase rău mâncare, aici este să aruncați aici. 2 secunde. Yeah, it's a tough situation here for ENCE being a player down, and it's a good test to see what Glaive's going to be able to call in the man deficit for this amount of time. So they send some utility out into this B bomb site. Kylar's just selling out more presence than is really there.
This won't cause a shift though. There's 3 defenders here and not a single body from ENCE is even committed. So Kylo has to really try and sell it, and he just dies instantly. So Nexa picks that up, says there's no one else, and now readies this A defense to be steady. It's Nico. With that smoke up in his face, it blows open, and Nico and m0NESY, the 2 scariest players in G2 to go up against, and they cut through this ENCE attack. Yeah, that was always going to be a very low percentage round. Hades comes back for one more as HOTSTEPPER spots him crossing canals. He just rips his head clean off. It shouldn't be any more chase from G2. They don't have money to take more losses, so stalemate from here. They'll allow everyone to survive safely. But now they have a second round on the board, and they don't let that lead extend too far. Yeah, ENCE have a lot of money, though. They can buy up again. They can get a good buy, in particular saving that AWP helps that economy out, but that's a dry peek into m0NESY. The hard way to find out that you're going into the sniper there. And then a good wombo combo between Nico and m0NESY to shut down that final A play. So purchases for both sides. Taz said it's their time. Let's see if it truly is for G2. Struggled to string rounds together on Mirage despite winning sporadic ones here and there. And HOTSTEPPER down in towards Dark. It's quite a commitment for HOTSTEPPER early on. He's held back by Flash. In fact, it's a bit awkward here for HOTSTEPPER. I can't believe he manages one out of that. ENCE had to trade it, and they did. Now things slow down again. Glaive flirting with this smoke on bridge. And gonna step through as it fades. Nico's already conceded the ground and shifted to the A bomb site. Him and Nexa working in tandem. Looking like a split towards that A bomb site, so Nico better look back at some point. But Glaive can still investigate Temple and call his team back. Not only that, but m0NESY starting to move into the Temple too. Glaive better pray that m0NESY doesn't check to his left, and he does start to think about it, but Glaive knocks him out before he can have impact. And now where do they go with this one? There's still a lot of time left. Yeah, but Glaive's just straight up disappearing. Ninja vanished. Kyler and Hades rotating all the way back around. Goofy can go canals. Hunter has shifted back to try and find him in middle because Nico and Nexa are blocked off. Yeah, but in doing so has left that B bomb site open. So you can go over there for ENCE, and it's completely free. Completely free. Sorry, mirosea moarte aici. Și a trebuit să arunc mâncarea de ieri și de alalteri. Și de acum 2 zile. Și de vineri. Și erau niște, da. Oleu. Și a venit și mașina de la spălat, deci all good. All good. All good. That's like a special 1G move, kind of like something that's inspired by it. He's just mollied himself off and held down and allows Hunter to come in the back. Yeah, it took way too long to pull that off because they had the A play sold. They had the defense out of position and just too much time elapses before they pull the trigger. It was so good until it wasn't. It was actually beautiful to watch. A venit singură? Nu, nu. Maneuver them, how Glaive in particular did it. Niște servicii astea de spălătorie și te iei mașina, te spală și te duc înapoi. Că na, am fost așa prins perioada asta cu meciuri, cu chestii cu de-astea, n-am avut timp să mă duc să o fac. Și na, pe afară o mai fac și la jeton, dar pe interior nu o fac eu ca lumea. I think they feel like they can. I mean, they probably that round they definitely know slipped away from them. So they're just saying we can get the advantages, we can trade the kills, we can gain the space. Ce înseamnă bench, mai primești jucătorii salarii, depinde de înțelegerea cu organizația. Dacă au înțelegere la modul, nu știu, primești 50% sau primești minimum pe economie din țara respectivă, depinde cum semnează clauzele, dar în principiu opțiunile cam astea sunt, ori primești 50%, ori primești, dacă ești bench, ori primești minimum pe economie din țara respectivă, depinde de echipă, de tier, de mai multe chestii. Poți să nici nu primești nimic, nu e... Had no opportunity to react in time. m0NESY gets out of the fire. Și cât costă cu transport? Costă 50 de lei, mă, să vină și să ia mașina să se ducă înapoi. În plus față de spălat. Sunt Black se îmbolnăvește un jucător în ziua de mă, ori joacă coach-ul, ori joacă el așa bolnav de obicei.
Trying to get a little boost going there, but a fumble. Ce accident să facă, mă, că e aproape ce ai. E drum de 5 minute, ce accident, că nu vine din cealalt colț. Da, la ce nivel am ajuns să dau 50 de lei în plus să-mi spele mașina cineva, că n-am apucat arăta ultimul jeg. Cineva acum, ce ai? Merită să iau jersey custom și slips la Navi? Bă, ți-ai ce vrei, mă, nu... Na, ți-ai să ții echipa, ți-ai ce vrei. Na, nu știu, mi-am luat un tricou și atât ne ajunge, n-am nevoie de altceva. Se murdărește, dar dacă stă murdară și afectată vopseaua de la mașină și de-aia o spăl constant. Alții de 50 de lei mănâncă 2 luni, da. Așa este. Ai pus pe hârtă? Da, am pus. Da, bine, ideea e că am stream-ul pus și la Navi, dar Navi nu o să înceapă mai devreme de 8 jumate și să vedem dacă îi bat aici ENS. Na. Alții de 50 de lei plătesc chiria pe 3 luni. Adevărat, la 35.000 pe luăm din Clown the Face, ce mai contează 50 de lei? Pe bune, ești nebun. Bași pe pâlă la sală sau intra în persoană? Pe pâlă. Uneori PLP, alteori LPP, depinde de zile, de na. Mai schimb între, dacă am de exemplu, mai am avut meciuri de fotbal, de exemplu în weekend sau chestii care implică fotbalul și așa, încerc să bag în curs săptămânii picioare ca să nu fiu topit, că dacă bag vineri picioare după sâmbătă sau duminică alerg, dar nu prea știi și atunci mai schimb, dar tot aia. Eu spăl cu 6 lei, bă, și eu nu spăl la jeton, cam 10-15 lei dau. Da, na, o dată de 2 ori pe lună, mai ales acum iarna trebuie să-i fac și interiorul, știi? Și dacă n-am timp, adică n-am avut timp să mă duc acolo, că durează până mă duc acolo, cât mai fac mașina până alea, pierd 2 ore, cam așa, orele, aproape 2 ore, știi? Și atunci prefer să dau ăștia 50 de lei și în astea 2 ore să fac ceva mai util. Yeah, it's a good defensive side already, but Ents have been waiting for the moment when they finally get all foarte bună level și foarte tare, mulțumim te pupa, eu vă mulțumesc că sunteți aici, să rămână. Ignite, ai 2 luni de membru și alea păcălite, ești nebun, mai durează până ți-e moderator. Eu cu 50 zile m-am dus în Filipine, m-am cazat 5 zile la all inclusiv plus transport și mi-am luat și un pachet de țigări cu tovere ciucași. Regele, asta înseamnă să știi să gestionezi banii. That's a positive sign. It's just spread out in their normal default that we've seen round after round. Looking for pushes. Making sure G2 knows they have a player in mid. Bomb now shifting towards B. 3 defenders here as Nico's ai zis 5-7 luni, suntem în grafic? 5-7 luni am zis că joacă bine G2, însă ăștia au jucat slab Anubis ultima oară când au jucat. I-au bătut rău Vitality. Bine, Vitality joacă bine Anubis, dar și G2 joacă bine. Adică de-aia zic, e dificil. În astea 2 ore scos banii spre spălare? Ana mea, acum poate când sunt live, da, dacă nu sunt, poate nu, adică e vorba de timp aici, nu de... Când pot, îl rog pe tata să se ducă, că stă cam 2 ore când se duce, știi, până o fac, până alea, na. Nu e tot timpul liber din prima, că nu sunt 100 de boxe, știi, și atunci nu mai durează un pic. Câte costă totul, depinde de ce pachet iei, nu mă știu. Există un pachet interior de la gen, care e unui 70 de lei și unui 90 sau ceva de genul. Depinde de... Na. De ce pachet alegi. Casele self-checkout la Kaufland cu 50 de lei, nu vreau. Bă, voi realizați că magazinele astea au pus case self-checkout și deși se fură probabil mondial în multe țări, acolo, vă realizați că ei lor le convine, nu? Cumva. Oh, Hooksy could take a few of these weapons away. They don't have a whole lot of cash left over. That's an instant double. That does actually screw over their economy. Yeah, that's a really nice piece of damage right at the end of the day, end of the round. One round back as Ents. Lasă-mă, la spălătorie, lasă deja, nu, e mișto și acolo, e bună spălătoria, din ce am înțeles. Yeah, he got curious, you know? He just wanted to see what was happening.
Curiosity killed the hunter. Păi da, nu e vorba că domnul de la Mega mai sărcește la 2 litri de lapte și o pâine pierdută, da, 2 litri de lapte și o pâine pierdută pe zi de la tine, de la ala, de la ala, de la ala. Ce aici de bun? Bă, chiar uite, sunt curios rău că toată lumea vorbește laudă spălătoria de la Sălăjean Smart și au și mâncare și uite ce bată că e bună. Chiar mă gândesc că să mă duc acolo să văd care e treaba aici, unde să stau să și mănânc o dată, dar cum am fost acum, a început să Dan, prea am avut timp. Restul e o versiune mai scumpă a Q3. Da, e o diferență de pachet exterior, la interior câteva elemente și motorul. Motor, frâne, discuri, cred, nu știu. Acolo sunt câteva modificări, nu știu exact. Adică sunt niște diferențe, probabil mai multe decât sau mai puține, nu știu, dar cred că se găsesc monezi și nu sunt cea mai vizată persoană să știu care sunt, adică nu mă pricep atât de bine la mașini. Probabil produsele furate parcursul unei luni tot nu ajung la valoarea salariilor plătite pe numărul de case. Cine știe, da, nu știu. Șasiu, nu știu, cred că e același șasiu și la Q8 și la RS. Am ce idee. Nu știu, ori fi, habar n-am, nu. Băi, Navi joacă după meciul ăsta. Dacă ENS bat aici 2-0, începe imediat după Navi. Dacă nu, mai durează o hartă. Fortress degeaba zic că dacă nu sunt la tine pe zonă, ei nu iau decât din zonă oarecum. Adică caută în ce zonă stai tu, uite-te la spălătorii și sună-le și întreabă-le dacă oferă genul ăsta de serviciu, să știi. Că sunt mai multe care oferă în București, dar depinde de zona în care ești tu. Dacă pierde aici G2, pică în lower bracket, adică unde-s Navi. Dar n-au treabă G2 cu Navi, că-s alt bracket. Sunt în altă grupă G2 și ăștia. Navi acum joacă cu Eternal Fire și după mai au ori cu Complexity, ori cu Falcons. Atât mă interesează pe Navi. În grupa lor atât mai joacă. Și mai joacă Face cu Spirit. And the fights go in the wrong direction. Diaz celebrates and we're all tied up. Mersi Tudor Lungu și Burci Alexandru, mersi frumos. What is Hooksy doing these days? Holy, nice shot on Hades. Don't expect it to go anywhere, but if they walk into a B stack in a 5v4, maybe, just maybe, we got a full USP on our hands here, Jason. Nah, it's gonna line them up. I forgot this isn't Cloud. Oh, hold the phone. There's a little bit of a chance here. Yeah, there definitely is a chance because those are two deadly pistols in the hands of two deadly. Acum am zis eu, mă, că iau G2 ăștia 5-7 runde. Goofy and Kylar are making their way to A, but they're separated, and this gives Hunter a chance for a 1v1 fight. Oh, Goofy has to ready and steady himself, and he absolutely will. It's now m0NESY sprinting back over, and that camera is smoked out. m0NESY has some cover to make his way forward. Does he take the risk? He does, and Goofy's ready for it. Gets scary, but it is ENS regardless to move forward. Yeah, Goofy taking no liberties, watching everything. I was curious because m0NESY could have just bailed out de buget în maxim 350 de lei. Aș lua G Pro X la primul wireless. Ăla l-aș lua. Sau, dacă vrei să dai până 200 lei, G305. În range-ul ăla. Sau de fapt nu, la 350 de lei caută Superlight pe OLX, că găsești 100%. Superlight-ul ăsta, gen primul Superlight cum ar veni, nu 2 ăsta de apărut acum câteva luni. Superlight la primul 100% îl găsești la 350 de lei, sigila pe OLX, bag mâna în foc. Da, mă, dar, bă, discuțiile pe care le aveam aici, cred că ar fi bine dacă, nu, câte șanse sunt acum să fie cineva manager de Mega sau ceva, că voi ziceți că pierzi 100 de lei la o casă de aia decât să-i dai la unul salariu, dar poate pierzi 100 de lei pe zi la o casă de aia, asta încerc să explic. Că românii nu sunt cei mai corecți oameni în general. Asta încerc să explic. Adică, ok, pierzi 100 de lei pe zi, dacă pierzi 100 de lei pe zi, 30 de zile, sunt 30 de milioane, poate, mă rog, și la că îi dai 25 de milioane, tu de fapt plăteai vreo 40 ceva de milioane, adică... Plus că casele alea self-checkout țineau loc de cât? De o casă, de două, că na. Nu cred că țineau loc de mai mult de două case cu banda de aia, deci... Dacă ai pune încă 2 casieri acolo și să le dai să mai plătești încă 100 de milioane pe lună, eu zic că s-ar putea la alea să pierzi mai mult de 100 de milioane pe lună.
Dacă ai 6 case de alea de self-checkout, că na. Nu știu. Bă, probabil merită din moment ce, sau probabil se gândesc că nu o să mai fure lumea, nu știu, habar n-am. Păi ne-am arătat o chestie legată de astea de self-checkout. Am fost la un moment dat cu apatul la detailing la un băiat, undeva pe un bercem, am făcut detailing și mi-a povestit că la el, la mega ăla de acolo, nu mai e mâncare de aia caldă de la mega, gen cu pui de la cum ar veni. Și l-au întrebat, de ce? Că zic, na, puiul ăla cald și de la devine în punguța și e la orice mega, cum ar veni. Zic, de ce nu mai e acolo la mega? Și a zis, păi, nu mai e că veneau oamenii, rupeau o pulpă de pui, o băgau în buzunar și plecau. Și am zis, ok. Am zis, ok, am înțeles. Și atunci, na. Adică dacă ăla rupea bucata de pui și o băga în buzunar și nu mai există practic pui la mega ăla, e singurul mega din București, cred că n-are pui, undeva la marginea orașului. Voi ziceți că la self-checkout-urile alea se pierde doar 100 de lei pe lună? Ea din US sunt la un nivel și mai înalt, cer tips și prin self-checkout. Ce ai mă la America, dacă ai intrat la Starbucks, te întreabă direct ce tips vrei să dai înainte să comanzi. E rău de tot acolo cu tipsul. Se forțează rău de tot, se forțează cultura asta tipsului mult. De-aia zic, adică mă gândesc că pana mea, nu știu, zic și eu, habar n-am. E faza că se fura și cu casier. Da, mă, nu știu, bă, probabil merită din moment ce e, sau probabil e un proces în care o să ajungă să se merite. Pe mine mă sparge că, uite, nu mai știu, am fost în Turcia, mi se pare, la VCT. Anul trecut, nu, acum un an jumătate am fost în Turcia, la VCT în Istanbul. Și mergând acolo la Istanbul, la un moment dat, nu știu, era poftă să luăm niște dulciuri, că și am zis să mă duc la un magazin. Eram în camera hotelului, am zis mă duc la un magazin și m-am dus la un fel de, mega de ăsta, dar lor, ce era pe acolo, magazin de ăsta, nu știu, 7-Eleven, ce era pe acolo. Full self-checkout. Era o femeie pe acolo care se plimba pe magazin, niciun paznic. Și eram, păi și dacă trece vreun român pe aici, dacă, era doar o doamnă care mai punea câte una pe un raion pe acolo, mai răspundea la o întrebare, aveți aia, full self-checkout, niciun paznic. Și eram, mă rog. Și mai e o chestie, ok, se fără, dar oricum aruncă multă marfă, că tot pe minus ies, ok, am înțeles. Așa este în lansat, există magazin 24 din 7 self-checkout, fără paznic, fără nimic. Navi după meciul ăsta, da. Să vedem, dacă bate însă aici, începe Navi repede, dacă nu mai durează o hartă. În Anglia ții un căruț de lucruri și plătești 2 pâini? Nu, ăsta nu e tricoul semnat de Navi, este tricoul meu cu Jaxi pe spate. Hai că vă aduc tricoul ăla semnat de Navi imediat. Așa. Ce? Deci uite chat. Ăsta e tricou. Gen bita semnat aici în colțul ăsta și restul aici pe galbenul ăsta aici. Wonderful GL, Alexi, imea semnat aici pe, deci aici a semnat Beat. Aici a semnat Regele. Ime. Și aici au semnat GL, Alexi și Wonderful. Matches and let's see what they can do with it.
4 players across bridge. Oh, this looks like my matchmaking strategy. Yeah, this is definitely one you've ran before, Jason. And, well, not like that. You don't hit shots like that. Glaive with the triple. Goofy coming in, and oh my goodness. Și Blade? Oh, i-am zis să-l semneze și Blade. Ideea e că planul era eu să cumpăr un tricou pe care l-am cumpărat și să-l dau lui IEM să mi-l semneze jucătorii. Și nu ne-am mai văzut că eu am avut, cred că am avut COVID sau ceva. M-am simțit rău în perioada în care el pleca într-un bootcamp, cum ar veni. Comones! Plecam într-un bootcamp, cum ar veni, și plecau ei într-un bootcamp, nu eu plecam, pardon, scuze. Oh my goodness. Și am zis, bă, nu mă întâlnesc cu el, poate se îmbolnăvește ceva, poate așa, zic. Și el s-a gândit, nu știu, mi se pare că pe sponsorul, pe tricoul ăsta au niște sponsori pe care nu-i mai iau. Nu mai poate să poarte tricourile astea. Și aveam niște tricouri extra și le-a semnat acolo. Le-a semnat eu, nu știu, poate am mai dat pe la rude, pe la prieteni, pe la... CSGO event in that Spodek arena, and that was Taz winning it with the VP guys. And now first CS2. După să zic că mai că l-a plecat 10 ore că nu e spetele de marcă. And it would be fantastic to see, obviously, everyone here moving forward. Yeah, Neo's there as well from FaZe. Chance for some former champions to get on the stage still. JAXYYYTV la Trus a o lege mai de mult care furau, li se tăia mâna ei sau cum ții mult după legea asta găseai lucruri pierdute pe stradă și nu la nimeni. Great opportunity if he can mow them down. And D-Huts with it. Glaive is coming in that rotation. Nu uit, nu știu că nu știu. Not seeing them creep up, but he recovers it. Știu că deranjez, stai. Tranzit și știu că ai mai zis care era treaba cu generațiile de la CPU Intel cu 18. Deci dacă aveți generații, dacă aveți Intel peste generația 12, adică a 12, a 13, a 14, puteți să vă puneți Windows 11, se mișcă mai bine counter-ul cu Windows 11. Windows 11 folosește foarte bine procesoarele care au generații de la 12 în sus. Și dacă aveți genul ăsta de procesoare, puteți să vă băgați Windows 11 liniștiți. Dacă aveți sub generația 12, rămâneți pe Windows 10. Și băgați Windows 11 când faceți update. Ancient would be the decider if G2 can take us there. De pe DG1, hai că deschid dacă e să se dea gol să-mi ziceți. Că joacă NFCSB cu Faro, nu? The new Inferno? Realistic vorbind, are șanse NAVI, cum să nu? Veteran Fire? Da, o să fie un meci echilibrat, dar să sperăm că îi bată rău NAVI, dar să fie un meci greu, oricum. La Ryzen nu știu, n-am avut niciodată Ryzen. If you stick around and try and defend him, you risk so much. Now Hades at the end of A main as well, but this setup is like it's strong, but it's tough to hold. I don't know. It's like brittle. Like you know, like if it all works, it's going to be great. But if one player goes down, the whole thing's going to collapse. A house of cards, you may call it. Well, there's multiple things I suppose you can call it then, but you take one piece out of a Jenga tower, it will stand, and there's Goofy. Let's see if it is Jenga or a house of cards indeed. It seems to have collapsed completely. And so now we're looking at G2 with 40 seconds left in this round, and they've got the player advantage, and the maneuver towards B is being set up. Yeah, really hard to pull off that setup when you don't get that initial contact. You don't get those initial fights with the aggression. At least one or two players got to sink back into the B bomb site. Dia's gonna drop. Oh, Nex is waiting, but it don't matter. Yeah, he just drops on down into the water, gets his feet wet, gets a kill. Glaive does even better than that. Let's go, Ace Clan. And now it's Hunter running away. Let's go, Ace Clan. That's a tough one to swallow for G2, isn't it? Easy for Ace. Am uitat, mă, că asta era lor. Am uitat că asta era lor. Far away from the bomb site, so even despite the kills going in the direction early of G2, ends to recover. Good positioning on defense and Glaive through smoke. 15 and 9. Nu uitați că am primit lista de la clan și o să extragem persoana care a câștigat monitorul. Adică persoana care s-a jucat minim, adică o să fie lista cu toți jucătorii care s-au jucat minim un meci la clan pe luna ianuarie. Și o să extragem, cred că după prima hartă la NAVI, extragem monitorul, să vedem cine l-a câștigat bine. Mai abis cu ce se califică. Salut Costin, NAVI cu se califică dacă câștigă astea două cu se califică. Am un cula zi acolo. NAVI dacă câștigă tot de acum încolo, câștigă concursul. Nu știu cum să vă explic mai simplu de atâta. La Counter, dacă ai șanse, dacă ești în concurs încă, poți câștiga concursul. Doar că nu mai ai voie să pierzi.
Diha gets a kill, so does Glaive to slow things down. Glaive, or Goofy, excuse me, using the pillar for cover, but not for long. It's HOOXi and m0NESY, 2-on-4. Yeah, got 2 AKs, 2 out of this, so let's see what they've got in them. Smoke goes down towards CT. That at least cuts off some of the support network here for ENCE. And through that smoke to Temple, Diha has been cut through by m0NESY. So looking to plant the bomb, receives damage on top, but HOOXi's in a really powerful position, but it's short-lived, so it's on m0NESY. Bravo, iar ia Glaive ăsta la joacă mare atenție aici la acest 2-0. Mamă, doamne, aici se bate ENCE 2-0 aici, nebun. Să înceapă NAVI mai repede. Hai, vă rog, Mihaiță, i-am urat mult succes și am spus că suntem... I-am spus că suntem mândri de el, indiferent de ce s-ar întâmpla. Și mi-a zis, hai eu, Doamne ajută. Oh, nu pot să cred. Mamă, ia vezi de aici. m0NESY getting bullets whizzing past him. He's allowing Hunter to move on in. One kill towards the back of the platform, and m0NESY needed to nail that one, and he absolutely finds it. Mă, ești prime să moară Jana. 1v4. This one's not winnable, of course. Cool idea. G2 got 7. Cool idea from ENCE. Doamne, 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 dacă îl omurau de acolo, se făcea domino efect direct, ești nebun. Andu nu știu dacă vine, Andu vine doar dacă se joacă aici overtime, a treia hartă și ajunge acasă, așa vine Andu. Sau vine la a doua hartă. Cred că acum e la meci cu Farul. E pe stadion. Don't leave that to Maui. We'll leave that to Maui. Kylar, it's a bit of a boring situation for him, but at least he's got a nice view. He'll hang on to that AK. They've got money built up as well, so it's not any kind of red flag situation quite yet for ENCE in terms of their economy. Te pup, Andreiță, te pup. Bă, degeaba ce zic Santarex să s-a încăpățânat, că d-alea, că dacă rămânea la Big, uite unde sunt Big acum și uite unde sunt Eternal Fire. Aseară erau să-i bată pe face 2-0 Eternal Fire și ajungeau să joace pe podium. Deci nu mai ce-ți dă Santarex, că până la urmă echipa asta de Eternal Fire au ajuns în sferturi pe la EPL, au făcut niște run-uri de astea la care Big visează de mult timp. Deci eu zic că n-a fost rău ce a făcut până la urmă. Cred că s-a mișcat, mă, când a tras. It is funny to hear 4 Polish players and a Polish coach communicating in English for the sake of Glaive, and of course, what a piece it is to have in the roster. So it seems to be worth it. And this, as you mentioned, is the round where ENCE's economy is now brutal. They can break apart with just 1 round loss, and G2 will be right back in the play. HOOXi making his way through the water and towards this A-bomb site, and oh no, it's Hades waiting around that corner, and HOOXi couldn't deal with a god of the underworld. Yeah, good on him for hitting that shot though. He missed the one previously. This one was a nice sitter that he's able to nail. But middle is wide open and exposed. Dia's going to slide over to keep an eye on camera. Oh, Nico going to turn the corner. Sees a shoulder. Spam gets him down. The cousins are gone. It's Diha on top. Yeah, don't invite Diha to any family occasions. He has just absolutely ripped them up. Nexa and m0NESY in a 2v5 as they encroach upon this A site. They know that Hades was last detected towards this A site, is likely playing around cake. And they would be right in assuming that as m0NESY locks in a shot. Nexa needs to be careful he doesn't walk in front of the sniper. And Nexa's walked too far, so m0NESY can't win this one, even with his great talents. Uleu, ce faceți băieți, băie? Da, să mor de nurar așa City Side. This will really test your nerve now too if you're ENCE. Yeah, it's a 4-on-1, but you got to be careful you don't get overconfident with peeking and trying to keep track of where m0NESY is. One pick off and he's got more space to work with. G2 aici sunt în upper bracket, dacă pierde joacă mâine, să știți. m0NESY blinded. 16 seconds. Shot lands towards Diha. Needs another. He was close. He was very, very close. Yep. Insane round to Diha, he says.
Dacă G2 pierde aici și bat ăștia, pică în lower G2, nu e o tragedie, adică... Cu cine joacă în lower G2 acum dacă pierd ea? Joacă cu Monte în G2. Cu Monte în G2, auzi, joacă G2 cu Monte în lower mâine și după care câștigătoarea dintre G2 și Monte joacă cu câștigătoarea dintre GameLG și Heroic pentru slot în sferturi. Still nowhere near the level we expect from this G2 team, just with the players they've got inside of this roster. Ce stă la verzi de pe masă? Caută SL Vent Warmer. O să te ducă cu link-ul direct la ele. Și nu uitați că aveți un giveaway private în descriere de o pereche de mănuși. Queen Jaguar. Ce smoke-a da mă ăsta doia? Intrare la... Ați văzut ce smoke-a dat ăsta Hades? Sometimes it's better to lose then. Monacy has lost 40 of his health. That's about the piece of note at the start of this round. G2 getting outside of the A bomb side. Currently, there's no ENCE players there. Change that very quickly, obviously, but G2 might have a chance here to get onto the A bomb site without issue. Yeah, the question is the timing of like what exactly is ENCE doing in middle. They're clearing it out now. D just went for a peek, so you'd imagine somebody would fall back and rotate over. Especially with that utility coming in. Well, they can at least block off Hunter down window. Kyler's got that, but K can't do anything about the A bomb site itself. Hades is going to risk it all and come right through. He's going to run into flames and disappear back into the smoke. He said, nah, that's a bad idea. I got nothing. Yeah, get out of there. And I'm glad he made it out. But with that, nu mai au nimic de cărat ăștia. Cu bomba pusă mai au 10-15 secunde din 10 secunde din smoke-uri, cred cam așa. Monacy's got eyes on the retake attempt through A main. You need a flashbang from Goofy. That could actually change this. If that flashbang comes in and they take out Monacy, missed shot. Missed shot definitely helps too, and Hades has removed Nico from the equation. And Monacy, what he's gone to, Hades is just ripping apart this G2 team. Mamă, ce le faceți ENCE? Easy for ENCE, ENCE, puter belt. G2 just hasn't shown up whatsoever. That's Come on, boys, încă o rundă și intră NAVI! Not enough fight back. 5 chances for ENCE. Încă o rundă. Încă o rundă. Să vedeți mâine. Să vedeți mâine show Monte cu G2 mâine show. Să vedeți emoții, pressure, tot. You get very excited about this team making their way through. Yeah, there's a lot Mamă, of reasons ENCE to pe be excited scenă, about bă. It's not just the fact that they're Polish, it's the fact that they're playing some sick Counter-Strike. And it's just the fact, again, another team like Heroic where you see this lineup come together and you're like, can this be a good team? Was You almost write it off. Was this like a desperation pickup? The circumstances around their acquisition by ENCE were weird, unusual, but they're rising to the challenge. D-Hop and Hades stop the first 2 players and now just 3 away. Let's go. Done it and they've done it in style. The playoffs wait in front of them. Let's go, ENCE And the kills are all coming through. Let's go, ENCE clan. Yeah, it's done. Yeah, this is all over. ENCE, they qualify for the playoffs. They qualify. Mă, mi-au dat lacrimile ăsta, voi vedeți? Mi-au dat lacrimile lui Cuban, ești de bun? Is going to lose the first head-to-head matchup. Le vine să gradă la ăștia, este de bun la cap! Ce glib, uite pe cine bat copiii ăștia în echipă, să moară Jana. ENCE a urcat pe 23 și hai mă, după play-off-ul ăsta o să fie top. O să fie top 16 după play-off-ul ăsta la Katowice. Mamă, ce șansă ratează G2 aici, e incredibil. Bine, de fapt s-au chinuit și cu Heroic, parcă, nu? Cu cine s-au chinuit? Rough day against Heroic as well, bailed out by from an incredible performance from Monacy today. Had none of that. Not an individual could step up to stave off this loss. Mamă, incredibil, bă, incredibil. They have to know we didn't come to play today. We didn't deserve this. We didn't deserve it for even to be close. And we better see a new G2 moving forward. Who knows? Quarterfinals confirmed, but with this performance and the way ENCE are playing, taking down teams like Astralis, Vitality. Chat, începe the game. Mamă, bine că a fost 2-0 aici, am recuperat din timp, chat. Haide mă, let's go, NAVI.
Let's go. Let's go. And it has been achieved. Ia să vedem ce Hades Made asta. it to the SPO deck and in style. Now for you, right, you come into this ENCE roster, you don't even know what's going to happen, you all mix together. Did you ever expect to be in this position today? Not really. Like, we knew we can play good, but we also knew we can play really bad. We've seen both versions of ENCE. But yeah, so far everything's clicking really well, so I'm really happy. And what does this mean to you? It'll be your first time going to the SPO deck. I don't even know, it's gonna be insane, man. Like, it's gonna be crazy, I can feel it already. Now, talk to me about this game, though, because it looked like the preparation, the setup, how ready you were for G2 was coming in. We're seeing just the teamwork and the synergy. How did this all come together in such a quick way? I don't know, it's like Kuben and Glaive, big brains, you know, prepared as well. Even though we expected a completely different veto, we still prepared really well for it, and yeah, everything just clicked, as I said. And when we talk about clicking, though, it's like four of you are used to playing together, right, a little bit. You've got the lives that came over from 9, then Dihar just in mixed in. But is it easy for you to communicate all in English, everything to go well together? Yeah, I think we mainly speak English. Like, everyone fits in, and Goofy and Killer, they're like having no issues at all. And also if Glaive is there, then we can quickly switch to make the comms even more clear. So that's like a huge advantage for us also, especially in clutches. Like, it happened today so many times. Nice. So you mix it up with both? Yeah, we try, but only when it's like really clutchy situation, you know. Well, that makes perfect sense. Congratulations, my man. Let's get ourselves back to the desk. Ați auzit, da? Deci îmi vorbesc în engleză și când e groasă rău de tot și nu e Glaive în viață, o dau pe poloneză direct, că nu mai merge, ești nebun. Mamă. Vezi că ăștia de la ENCE au voice comms? Ia. Păi da, mă, dar o să înceapă NAVI acum, dar mă rog, cred că e și pauză un pic, ia să vedem. We beat the best team in the world. Mamă, cu Vitality, hă? Ia. Fast vent, boys. Dead main. Fast vent. Fast dead. Nice. Hold vent. Nice. Trzymam, patuj. Okay, bomba. Nice. One more maybe. I on był na dole. Picking. Going through. Left side. Behind side. Two shadow. One behind. One more shadow. Headshot. Nice! B is clear, guys. Naded. Taking ramp. I pressure B. High pressure B. Nice. You guys. One more. Zaiwu was there. Yeah, I'm flashing minion. I'm back. Thanks, that backs. I don't see. Are you with me? Yeah, I'm only heaven. Good. Could be headshot like this. I will take up. Smoking come. Cap is clear. Get close to you. Cap is clear. Ready? Nice. One more. Zaiwu is M4. Zaiwu M4. On default. Nice. One more. Low HP. This guy in default. Maybe he's in some. Bă, ce se întâmplă, mă? Se aud comentatorii încet pe spate. Deja vorbește clar pentru că el a fost la echipa internațională. Hai la Rita. I'm right behind you. Yeah. Don't see. That default. One window. Coming window. I have CT. One connector. Under window, two guys now. I will take One window. Can you hold? I'm trying to hold. I'm smoking CT and I can hold window. Nu înțeleg nimic. That one? One more was middle. I have mid. Hold CT. Device. I have him. He's reloading. That? M4 last orc. Probably A main. Picking left. Let's go, boys! Mamă, dar e unul de rupe. Let's go. Bă, explodează Teamspeak-ul. Să moară jara de nu, au și chiozul lor. Mamă, Sphinx 1 cu 9 hartă. Maybe they will flash. It's close. Come on, guys. Nice. One more. Nice. We can pick. Ready? Three. One. Go. It was cap. Nice. Go B and mid. I will fake ace. I'm holding pop. I'm only You should go free B, Imo. Just explode. Just go. Just go. 2, 3. Go. Go default. Double. Nice. Go. I go take city. Mamă, ce joacă ăștia să moară jana aici de bun. Doar spacing bun și de-alea gen. A rămas un B1, vezi că go 3B. Se puneau băieții să care, să dea la Glaive, duceți-vă direct, ești de bun. Just explodes, go, le-a zis, simțea timing-ul, ești de bun. Să mor! Dar uite, vezi, asta e vorba, că au spacing bun, adică sunt toți unul lângă alții, moare unul, se face trade. Ai luat avantajul, n-ai, e greu acum.
Your channel is Amazing T-side, guys. Nice, Amazing nice. Great half, boys. Like, no pistol and... No, with pistol. We just lost the first round. Bravo, Cuvel, ai vorbit și te-a luat somnul. They are scared. Yes, yes, they are. They don't want to fight, and you only like seriously. You guys are shooting so like, how do you say, sweet headshots. Ușor, Cuvel, mâncați-și curata că se termină cuvintele. Blade, vezi că e forță, ești de bun la cap. Blade, e forță, ușor că, guys, how do you say sweet head? Omul a zis sweet headshots, ești de bun, a zis sweet headshots. Aoleu, sweet headshots, am auzit în viața mea de expresia asta. Oricum, cumva a încercat să le zică că se joacă cu frică Vitality ăștia, că era presiune pe ei. Te-a auzit? Sweet headshots. Both on me though, I think. Aoleu, a plecat. A plecat în curva scurt. I'm holding down. You can hold up, Goofy. Holding both. Flashing. Nice, boss. Flashing B. Flashing dodge. Understand. We have bomb. Flashing You can leave him, Kyler. Okay. Tell me when to flash, Kyler. Spam a little bit. He's 50 HP now. I'm going behind him. I'm picking stairs. Nice. Go. Let's go, boys. Clean round. Clean round. Gata? I don't see A. Revin chat, revin. I don't see A. Lobby. Up. One ramp. Dead B. Is lurker? Molo. One more. I'm taking mid. One A. No flash. Pushing stairs. A is clear. I A can is clear. Pushing B. Pushing B. All B. I'm holding sixer. Call you like this. Sixer. All B. One more. Flashing elect now. Boom. Nice. And I have mid for you. One more. All window. Last. Out window. I went back. I'm 1 HP. Maybe he's saving KVP. Watch out. Yeah, it's fine. He can do it. Someone can close him. He's nading. No! Nice. Woo! Let's go, boys. Wait. I want AK. One right side. Dead, I love you. Nice. Let's go back now. I can flash for you. Goofy Let's flash. go back, guys. I smoke Ellis. Flashing. You can stay, Pavel. I have volley for you. You can stay. I'm staying up. One One stairs. stairs. One B stairs. Oleg, can you go back, please? Yes. Go back to mid, please. Mid guy, B guy, A guy. Pipe strafing mid still. This is perfect. This is perfect. They can I'm go safe. yellow. We are picking yellow. They pick yellow. I'm holding up. You can tap bomb. Tap bomb. I'm holding Two. up. Both. I have gap. It's slow. Hold Mini left. ramp, Hold left. Hades. One more. Ramp here. Kill him. Nice. Oh my god. Back. Ready flash? Flash. Flashing. And now smoke heaven. Nice. Smoke in heaven. Watch out for one more. Care I water. drop bomb. Guys, I let's don't just see chill. B. Let's Let's chill. B. Oh, guys, listen to me. I want Oleg to search. I'm out Oleg, B. you can I'm search. out B. Okay. He can be in cave. Dead Still. B. B is Nice. one more. Nice. Dead B. B. Nice. Cave's clear. Flash them stay. far, Flash stay. Hold AK, Kyle. I have backup. I'm holding if he comes. He can push middle guys to be lobby. You can. Stay out. Close to me. Help me. Nice. Let's go. Take bomb. Take bomb. Flash me. Just in case. Po prawej Let's nie go, ma guys. nic. Picking banana dead. One. Guys, He was let's go. flashing from A split. far. Close. Understand. Dead mid. Nice. Understand. camera. One Still on radar. B. Ce zic ăștia chat? Hold yourself, Oleg. Together. Together. One heaven. Together. Picking. Maybe he will push camera also. Yeah, I'm holding. Bomb. He scream. Nice. Nice. You can take bomb. Out Pavel. cameras. Out cameras. Chiar chat, voi vedeți ce bine se aude pe Teamspeak, gen cât de clar se aude, că se aude doar vocea lor, deși se țipă în hala aia pe acolo, se toate alea, voi vedeți gen cât de mult contează microfoanele alea de leau la căștile alea? Nice try. Hit headshots and play perfect. Try to play perfect. Like perfection doesn't exist. Perfection is just imagination. Nothing water. B rush. A rush. A rush. A lot. More. Four. Taking. One. Nice. Two more. Maybe one flashed. They molly camera. Ivy. Nice. Two more. Nice. Tenis obite. Sweet headshots. Kyler îndoaie Teamspeak-ul, el țipă, mă? Nice try. Can leave mid also. Nothing mid. Two guys in front of Aici Panobis n-au avut nicio șansă mai să parcă bătaia oricum. Let's push. Maybe. On sky. Push was fair. Right. Still inside. He's taking two. Maybe And pick one those. more. One more. Two more we bomb. But they don't go. Not pushing. Not pushing. Push na graniu. Strefuję sobie. Mogli wyjść. Też kamerę. Czekam. Nice. I on dobiega już.
Ma kamery? Nie ma kamer? Mida nie widzę. Mida mu Opa. trzymać. Out. BS-a. Out, rain. Schody. Wyszuję pod BS, flash. Ja pierwszy. Nie ma czasu, nie ma czasu. Vezi? Let's go. Let's go. Strafing orange. No, orange. Când moare Glaive a plecat direct, ești de bun. Face combo. Okay. We can block. Nothing more. I think it's A. Only fair. I think it's A. It is open. Me two guys contacting. I'm going to He's HP. They're waiting on Coming one to camera. me. Yeah, going back. Țipă cu bombă fundat de lângă ei și abia se aude. Păi da, mă, sunt bune microfoanele astea, dar ai nevoie de ele acasă. Adică. A catwalk with bump. Da, mi se pare că pierd, dar nu este afectați cumva. Sunt 0 tilt, nu vi se pare? Nice try. Forget about this man. Gen, mi se pare că e pe spate așa cumva, adică la modul, acum încep Navi. Holding mine. Adică nu mi se par tiltați sau... Guys, I'm holding mine. Smoking mine. What? Anti-test. And guys, I'm holding mine. Smoking mine. What? Anti-test. What? Mamă, ușor, băi, Glaive, băi, că ești tu 10 ani de counter și ia pomă, mamă. And mine. I will kill mine. Go back. I went back. One dead. Anti-test alone. One piece inside hut, right? Or... Când joacă ei mei până 10 minute maxim. I can flash main. Wait, just split inside. One piece on A, guys. Yes, We have to go away. One piece on side. One voice, boys. Yes, guys. Go slow A. Nice. Go away. Flash One more in front of hut. Azi ăsta au început să vorbească toți, să dea call-ul toți și a zis cineva one voice, gen, și a făcut liniște și a zis Glaive direct call-ul. Behind side. Nice catch. Nice, good info, Paul. Păi normal că forget this map, nu te interesează, aia te mai și sparg, nu ai ce să faci la nivelul ăsta. Ce l-a tras Hades aici? Hold heaven. Nice. Okay, bomb. One was ramp, Saibu. Maybe he's A lobby. Pick a B lobby. Pick a B lobby. Skornie wszedł. Hard is clear, probably heaven. Saibu. Ja trzymam drzwi i zerkam ci main. Patrzę na Znajdę. Îl pe Glaive ăsta aici, de bun. Good positions. Hold main. Trzymam wejście z maina po prostu z drzwi. Heaven. Știi cum e Glaive ăsta, vezi ce le zice să moară Jana aici de bun la cap, hold main, uite ce lua de ăla direct ce să facă să moară Jana. Nice. One more maybe. I on był na dole. Zajebiście, ole kurwa! Olek! Let's go! Lucky go, boys. They don't have much money. 2.4. We'll pick those. We can Dacă nici Glaive nu știe să moară frații mei, e... pressure them if you want. One dead. Nice. One more dead. Nice. I will push. I'm holding Tetris. One shot windows. Let's go A, guys. Come back to us. I will take bomb. I stay under heaven. Flash, care. One close main. Ia vezi call-ul ăsta cu let's go away, guys, direct. Main is open. Main is Heaven, open. Main is open. Dead main. Uite-l pe Glaive ăsta ce țipă main is open în continuu. Let's go, boys. Nice, boys. Vezi că e creier mare și Glaive ăsta să moară Jana. Vezi, doar în voice comm îți dai seama de niște chestii aici. Unul, de ce bătaia l-a dat aici 9-3? Nuke City. Okay. They broke glasses. Mamă, aici i-a picat PC-ul. One ramp. I'm going counter heaven. Flashing behind. Helping. Holding. Nothing. Smoking and leaving. One for B. That's one dead. Nice. Not pushing. Two pushing. Two ramp. You can go B. One is going under heaven. Watch out. Uite, runda asta aici, dacă... Deci uitați-vă și voi, era 11-3 pentru Ens, dacă nu-i prica lui Disha calculatorul, runda asta îi băteau la 3 runde pe Vitality. Interviu Alexi, ok. And G2 looking to try and stop them. Opa. Ba da, aici. I think it's front. NAVI are now heading into a game where they will have to show probably the best form we've seen from you so far this event, mate. I want to start by looking at the game against Apex. You guys starting behind on the halves. You guys almost having to dig deep and bail yourself out of so many situations. Why do you think this is? I don't know, honestly. I think maybe just the start of the year for us went a bit too well. You needed to go worse. And after we lost the opening match, going into the Apex game, even though we made mistakes on Ancient, the first map, like we knew that we kind of like threw some rounds only because we forgot some of the things on the game plan, or we forgot utility or positioning in some of our strats. I think it's frustrated some people, and we won the map, but it felt like we didn't quite win. If you get what I'm saying, like it. Cred că
Poate e și un motiv pentru care era Mihai supărat ieri, ești nebun că s-au arătat niște utilități pe mid acolo. Cred că la asta se referă și Alex. Aici. Nu știu dacă asta ce am văzut noi pe stream, poate au fost și altele de nu s-au dat pe stream. It felt like we weren't that happy about the way we won, kind of. Even though I think we should be enjoying it way more. Then we went to the second map, kind of choked on Anubis. But I'm just glad that we again showed the resilience we have. That we went to the decider and played a good Mirage. But obviously right now we can't afford to play the same way. Like we're playing a decent team now with really good form. Yeah. And we're just gonna show up individually and as a team, and we need to be happy about it. You've touched on some of the things. I think you've answered most of my questions in one go, which is what I do love to interview Alexi. But I will touch on this. I saw you guys win, and I saw the mood was still looking not so great. Is this something which can be a concern for you guys? How do you get everyone? Because there's like moments of glory, but then you win, and I was like, well, this doesn't look like a happy team. Yeah, for sure. It's something that is concerning because we need to wake each other's up. I need to wake up. We need to wake up as a team. Like we need to just enjoy. If we win, we need to go with a good mood outside. If we lose, like we got only one live left in this tournament, and we've already seen so many big names dropping out of the tournament already. So everyone can lose pretty much, or at least that's how it feels like. And yeah, I mean, just happy we came out on top yesterday. Had a good discussion after. Feeling much better today. Well, let's hope that feeling is going good into the server as well for Navi, as they'll be going into this game with a fight on their hands. One life. Dacă eram în spate, că am lăsat interviu în spate. Bam! I've heard the tortilla stories up here from the desk, and like honestly, that's the Bebski one, right? I was hoping not to ever have to think about that again. Mamă, ENS ăștia câștigă, bă, incredibil. Mamă, 13-8, 13-7, fără emoții am putea spune, da? Mamă, Hunter 066, să mă arăgeam. Mamă. Anul trecut locul 13 mondial, anul ăsta 098. Nu sămânță de la o căpșună, sorry. Incredibil, ești nebun, incredibil. Kyler, Goofy, Hades, Regi, mă, uite. Corul de la 9. Cu Glaive și cu Disha, uite ce joacă, incredibil. Părea avem să știa că să moară Jana. Ia că s-a făcut update la ranking, nici o schimbare, nu? Au crescut Cloud9 ăștia un loc, au scăzut Complexity un loc, au crescut Apex pe 10. Uite, Navi s-a chinuit ieri cu Apex, dar Apex locul 10, degeaba s-a ferit. Spirit au crescut și 3 locuri, locul 11. O să mai crească 100% după concursul ăsta, cred. Cred că o să întreacă pe Apex, că au prins play-off-ul. Spirit, Furia a pierdut 2 locuri, Falcon s-a pierdut 2 locuri, dar încă stă în concurs. Eternal Fire au crescut și un loc pe 14 acum. Asta este de pe 13, au căzut aici că au pierdut niște puncte. Uite, Gamer deja a urcat pe 16, de pe 19 pe 16. Heroic plus 11 locuri, locul 20, Heroic deja. Unde mă Rebels 23? Că nu sunt pe Rebels. Rebels pe 27, nu pe 23. Mamă, da, plus 91 Rebels ăștia. Păi la ce rezultate au avut, crezi și eu, ești nebun. ENS plus 25 de locuri. Se mai calibrează un pic ranking-ul acum. Da, ideea e că pana uite echipe aici, în toate taulul ăsta, azi o să fie. X53 au mai crescut, au mai pierdut, da. O să fie acolo oricum până la rămără o să mai fie concursul și liste. Au plecat coi? Păi da, nu prea m-au jucat, n-am mai avut concursul la care se ia puncte. Adică au jucat RTT pe arena asta și atât de la rămără și n-au cum să mai ia puncte de la asta. Adică și dacă îl câștigau ăsta, tot nu luau atât de multe puncte cum sunt la Katowice și la alte evenimente, știi? Și na, contează chestia asta. Sunt very excited pentru meciul ăsta, am very emoționat, ești nebun pentru meciul ăsta, să moară Jana. Vreți să vă zic veto-ul chat înainte? Wow. Wow. Na, eu mă așteptam la alt veto. Nuke, Mirage, Anubis. E bine pentru Navi, ești nebun, Nuke, Mirage, Anubis. Încep Navi, CT pe Nuke.
E bun vetou. E bun vetou. E bun vetou. E bun vetou, ești nebun? Alexi B to now start his lurk towards mid. E bun vetou. E bun vetou. De ce nu nuke Anubis Mirage? Pentru că probabil i-au simțit pe Eternal Fire ăștia mai slab pe Mirage, nu știu ce care e faza. Că ăștia Eternal Fire au cam bana Mirage de-a lungul timpului. Ok, au bătut pe Rebels ăștia la Katowice, i-au bătut Nine Pandas, i-au bătut pe MYPROTEIN, au avut derby cu MYPROTEIN aici. Să vedem. Nu degeaba au ales Mirage, 100% știu ei ceva sau care e faza de a ales Mirage. Și probabil Anubis e bună și... Dar de fapt stai că Anubis asta văd că nu e așa bună pentru ăștia. Bine, deși au bătut pe FaZe, adică mai contează. Uite, au avut derby cu Monte. Și aici toate derby-uri, toate astea pierdute. Bă, știu ei mă ceva, 100% vetourile nu-s vrăjeală gen, adică nu-s făcute... Știu ei ceva. Ultima oară au bătut la CS1, la CS1 sau la CSGO, au bătut 16-7, 16-10, să vedem, sperăm că va fi la fel în 2-0. Și a început și Complexity cu Falcons. Deci chat, cine câștigă din meciul ăsta joacă cu câștigătoarea dintre Complexity și Falcons. Și ăsta e ultimul meci care se joacă pentru slot. Mâine la Face cu Spirit, în grupa asta, câștigătoarea merge în semifinale, pierzătoarea în sferturi. Deci echipele astea orice ar fi au asigurat meci pe scenă, adică că și sferturile semifinale joacă pe scenă. Deci mai avem ziua de astăzi, care se termină cu meciul ăsta al lui NAVI cu Eternal Fire. Și mai avem ziua de mâine pe care începem cu Game Legion cu Heroic. Game Legion trebuie să câștige meciul ăsta și pe care mai au de câștigat încă un meci, pentru că au cedat programul așa. O să mai uităm și la G2 cu Monte în paralel, vedem rezultate. Mâine ENS cu Mouse la fel se joacă pentru care ajunge în semi și care ajunge în sferturi. Deci o să vedem. O să vedem. Mai un slot. Să sperăm că ajung Game Legion și NAVI din astea. Să fie Face, Spirit, NAVI, ENS, Mouse și Game Legion. Ar fi șmecher să ajungă astea. Joi și miercuri și joi zi liber. Dar mă rog, o să pun un clip pe canal, dar la cum e programul, miercuri nu se joacă nimic. Miercuri e zi liberă și joi la fel, joi văd că e ceva close qualifier de la Chengdu ăsta, Chengdu, nu știu care e faza. Nu cred că avem echipe pe aici, pe la Chengdu ăștia. Vedem. Nu cred că avem. Dacă avem români, vedem. Poate intrăm live la niște besuptări de astea, dar nu știu care e faza cu ele. Și pe care de vineri încep sferturile de la 17 și 15. De la 5 sferturile vineri, sâmbătă la fel. Același program, duminică de la 6 best of 5 grand final. Hai că intru pe feed-ul ăla, bine? Ce stream e ăsta, mă, chat? E stream-ul A, nu? Hai că arată jucătorii, deja începe, e clar că începe meciul. Come on, haide NAVI. Chat, dacă vreți să ajutați acest live, o puteți face într-un mod gratuit cu un like, puteți da un share, dacă credeți că aveți prieteni care vor sau își doresc să urmească acest meci, un share pe story ajută cu un tag. Let's go, unde au plecat francezii acasă. A pus simple story în tricou NAVI, let's go. Hai să vedem, Nuke, Mirage și Anubis. Hai să punem aici, să știe lumea că mâine Heroic versus Gamer Legion. Let's go. Și a făcut Vitality, a pierdut Vitality. Vitality a pierdut 2 bestuturi ăsta acasă. A luat ultimul loc la concursul ăsta Vitality. Are probleme Vicadia. Sper să aibă probleme tot meciul. Ce bine a jucat Vicadia asta concursul ăsta din ce am văzut până acum. De tank Vicadia. Da, Vitality a fost eliminat. I-au bătut Heroic și ENS pe nu, Heroic și cu ENS. Ba da mă, ENS i-au bătut ieri și Heroic azi. Vitality eliminați. G2 în lower bracket, Cloud9 eliminați.
was talking with the admins, so maybe just a slight technical issue before we can get things underway. But JL already looks like he's in a good mood to start the day. Yeah, well, I'd hope so. I mean, NAVI, they definitely have not been the most polished of squadrons over the course of the games we witnessed, especially... Prea despre răspunsul B legat de atacarea Donk. Bă, eu nu știam gen ce cuvinte zice Donk ăla, că nu știu rusă, dar apare chiar zicea cuvinte nașpa. Eu nu știam chestia asta, n-am să știu, na. Most recently, Nuke was where it kind of fell off the face of the earth, but other than that, the Counter-Strike they were playing was admirable, impressive. Centaures and, of course, Wicardia delivering in a capacity that we've grown to expect. Yeah, Alexi in that interview saying that Apex matchup, the game on Ancient, that they were able to... get across the line, just 13-11, so it didn't really feel like a win because the basics weren't falling in their favor. And you can have games like that, and you could definitely see yesterday they were plagued by the mental. And, well, we got to cover off both of these teams yesterday in their matchups. FaZe were pushed. I think that's probably a good way to look at it. Once we got to Nuke, lasă cu steaguri. Dacă o să lasă cu steaguri, IME și-ar pune steaguri. Și-ar pune steaguri. A vrut să-și pune și la Major steaguri României, dar nu l-au lăsat. Mâine să zicem pe Sebi sau pe Imogen. And then Eternal Fire in the second half, you know, the classic force by victories, away they go. It could have been a closer map and was a bit of a shame that it fizzled out. Yeah, fizzled for sure. It's going to be interesting to see whether or not they kind of can fix their nuke, because at the start of that nuke it looked like they had a really firm understanding, like they were kind of playing with FaZe's rotations. Ce mustață are coachul de la ăștia să moară Jana, full Turkish. I think for me the Eternal Fire team in this matchup, there's a large portion of this that I want to contribute to the mental. Like, this is an elimination game now. I think that they have played better Counter-Strike so far. Obviously the play-in stage, blowing Team BB out of the water, remember? We've spoken about that a bunch, where it was Nuke and, well, they started on the T side and Team BB were only able to get one round on the CT side and losing that best of 13-1. But I think Eternal Fire are playing Counter-Strike not only with individuals firing. Toate persoanele care s-au jucat un meci în clanul luna ianuarie au intrat în tombola pentru frumosul ăsta, da? O să extragem câștigătorul tombolei pe luna ianuarie. Dacă n-ați participat în ianuarie, puteți participa în februarie jucând un meci în clan. Semne exclamării clan pe chat sau intrați în descriere. Intrați în descriere și puteți intra de acolo în clan. Sunt premii pentru persoanele care ajung în top 50. Cea mai mare comunitate de CS2 din România. Uneori cea mai prietenoasă, alteori mai așa, cu bune cu rele. Descrie pe foile alea scheme. Luca Cristian, mersi de follow. Who can really get stuck in. Wonderful's had some great highlights on the AWP and the rifle. Need to get Imma in his groove sooner rather than later. Yeah, and for me, Bit is this player who 350V2. blew up on our screens. His rookie year being incredible. La ce ajută Moneca aia doar IME să nu transpire. Uite-l pe ăsta, are pad nou, ești nebun, ați văzut? Wonderful are pad nou, că nu e full întins. Te ajută să nu transpiri și să nu se blocheze mâna în pad, că dacă transpiri foarte mult, se umezește padul, cum ar veni, și nu mai alencă la fel de bine. That was essentially representing Ukraine. We know why the split had happened and everything fell apart, and obviously Simple no longer competing, well, at this current juncture. That's definitely changed the identity of this team. And you're reading, you know, Blade's interviews, and when you hear him talk about this new project, it is a new challenge for him. Mai spune 101 ora ce ăștia băieții și cât costă? 1300 de euro costă căștile astea. A lot of these teams coming together. So look, we talk about time with Counter-Strike teams, but when everybody's in flux and lost vitality. Sunt căști pentru evenimente, nu ai nevoie de ele. Does that really Nici în primul rând sunt confortabile, adică the trophy? Like, is that what we're really talking about here in Katowice? Vrem din nou 9 victorie fără emoție? Poate să fie cel mai mare emoție, doar să fie victorie, nu contează. It's the first time a Polish core made it since what, 2016, I believe it was. Saw how much it meant to Deha. You know, I didn't realize he's mai bine ține de Vitality. Da, deci pentru cine n-a intrat astăzi pe clan pe live, cine a intrat astăzi pe live, Vitality au pierdut, au fost eliminați din concurs și probabil sunt în drum spre aeroport. Well, we should have been asking him for some food recommendations. We've been struggling on the Uber Eats to find a restaurant or two. Maybe T-Hell could have been the man to solve those problems. Cum dați pe Cardin? Când ziua mea pe 15 iulie. We're still working on getting that one rectified, and once bă, ce am, sunt inconfortabile rău căștile, dar
te ajută să nu mai auzi chestii, chiar sunt inconfortabile, adică, ana mea. Too many of them, if you ask me. Precisely, I think Blade would probably agree with you, considering this is the, an opportunity for him to experience what it's like when you're trying to blend so many cultures. We've got an idea to look at Falcons now, another opportunity, but when you've got such a mixed bag of players with a mixed bag of expectations for social dynamics all the way to engagement, it does become a different kettle of fish. Nu-l verifică, nu-i merge ceva la calculator. It doesn't become strong. It doesn't become tempered until it's been through the fire, Chad. And so this is his blaze. Blade has to manage a wide spectrum of players with. O să avem 5688 de like-uri. Ultima dată am avut, adică recordul de când facem live, cred că anul ăsta este 2000 de like-uri. Dacă vreți să ajutați cu un like acolo să ne batem recordul, ce zice mă Cosmin, am avut cel mai greu examen sesiune stream-urile, chestii pe care le-am nu mi-apare mesaj. Ai scris de Navi sau ce? Doamne, ăștia la un 5. Dai cu castorul superior e pe stadion. Bă, având în vedere că n-a început prima hartă și deja e pauză la FCSB, s-ar putea să intre Andu la a doua hartă, că na, depinde cât ține. Mamă, servește de pe masă și de în mână. Sau mă răjean, ce nubi. Uite cum servește de pe masă, ești nebun. Servește, bă, din spatele mesei, ești nebun și aruncă mingea, nu mai da din mână. Aoleu. Level 3, ești nebun. With what type of shoes would you call those? I'd say it looks like two dudes going to two different nightclubs, you know? Yeah. E chestia vrea de dau pe birou. E să-l handle armor. Acum mai zice cineva ce a pus Simple pe story, cred că o să mă arunc de la balcon. Ce a pus Simple pe story? O poză în care susține Navi în tricou Navi. Dar v-ați întrebat, poate a tras și o boșină Simple? Dar jucătorii în care căști, în alea mici, au niște căști mici, vezi că au două rânduri de fire, au niște căști mici și cu alea aud. Cu alea aud. Acum, na. Hai bă, Vicadia, bă. Kenirul folosești? Sunt diferite din ce vedeți, adică vă dați seama după cablu, fiecare are un model, na, e vorba de, cred că cel mai important la in-ear-uri, că mare diferență n-are cum să fie la in-ear-uri, indiferent cât ai dat pe ele, gen mega mare, mai ales dacă ți iei unele bune pentru, na. Pentru gaming e vorba strict de faptul că, cred că s-a pus pauză ceva, nu? E vorba strict de faptul că trebuie să stea bine în ureche, știi, să nu scadă, să fie confortabile când stai mult cu ele și ai și căștile alea peste care te apasă. Și atunci dacă sunt niște ear-uri de alea mari, poate te mai presează, te mai... Na, vedem aici că cu Star X 1.6, nu. Oare cât estimează doar un PC de acolo? Bă, pana mea, nu știu, probabil au PC-uri bune, îți dai seama, cred că măcar 13.000-14.900K sau ultimele Ryzen, îți seama, au procesoare cam ultimele generații, depinde de configurații. Nu știu exact care e configurație, și l-am întrebat pe Mihai. Nu mai știu, parcă însisă la ceva, că aveau, nu mai știu, 14.900 cu ceva de asta. Da, PC-uri bune și toate la fel. Arată pisica pentru 5600 de like-uri. Păi avem 5900 de like-uri, ne ducem spre 6000 de like-uri. Da, de fapt da, sponsorii Intel, de ce clar, au, cred că au 14.900K, îți dai seama. Sau 13.900K, depinde dacă au, na. Da, cred că 14.900K au. În principiu cam asta e ultima, mereu au avut ultimul i9. Care Vicadia asta o problemă. Oh, ce chef n-are Voxic ăsta, ar băga 3 țigări.
Abia aștept cargea să nu mai spamez că Vitality o hartă grea mâine. Abia aștept. Merge codul. Nu știu, are o problemă, că e clar o chestie, nu știu, testează ceva acum sau habar n-am. Ia vezi și pune căștile pe cap, cred că începe, a? A, nu... Ok, haide mă că începe, cred. De ce nu începe? Avea Vicadia o problemă la PC. E care perifericile cu ei? Bă, da, zici că ești normal, ești de bun, tu te duce la un concurs, te duce la fotbal să te joci cu tenis sau cu ghetele tale care te antrenezi și cu care joci. Așa e și ei la perifericile sunt importante, nu? PC-urile oricum nu contează ce PC ai, că toate sunt bune. Dar normal că te joci cu mouse-ul tău, cu tastatura ta, cu mousepad-ul tău, cu căștile tale, astea mici cum ar veni și alea mari ți le dau organizatorii, dar cât crezi că ți iau un mouse, o tastatură, un pad și niște căști de alea mici, te ocupă atâta. Na. Nu e o... Vezi că Vicadia asta e bun rău de tot și generare concurs bun. Chiar e dangeros. Chiar e dangeros Vicadia asta. Are concurs bun rău de tot. Până acum. Opa. A spus o băiată la care, și care astea ca și cum, mamă, ce greu e să cari un ghiozdan după tine. Toată lumea și care periferice, e cea mai importantă, n-ai cum să nu te duci. Dacă îți moare mouse-ul și ești într-o țară de asta, na, unii iau și de rezervă, alții iau mai multe modele la ei, în caz că pică unul să se joace cu altul sau, da. Are 1.14 și la play-in a avut 1.53 în 3 Hz, deci tank. La Major a avut, la PGL a avut 1.27, la Ion Comping 2023 a avut 1.18, la Pari Please, unde la locul 2 a avut 1.22, e tank Vicadia asta, ce aveți? E direct nou Xantares major. Navi, ăsta Naviandu e pe stadion la FCSB cu Faro. Poate intra a doua hartă dacă ajunge acasă. Ia. Pare că se încep. E true faza că atunci când ești pe LAN ai request pentru admin să-ți aducă apă sau chestii de genul? Da. Ai o comandă să scrii request și na, dacă vrei apă, ca să nu, că n-ai voie să te ridici de la calculator. N-ai voie să te ridici de la calculator și pui scrii să punct request și ți aduce o sticlă cu apă, da. Dacă ai nevoie de o banană, de ceva ce au ei pe spate pe acolo, știi, că tu știi, tu ai stat în lounge-ul de jucători și știi ce poate să-ți aducă de acolo și na, nu ceri. Da, mă, că și a 3 zone de FPL, da, nu mi se pare neapărat cea mai relevantă chestie să câștigi 3 zone de FPL, că sunt puțini care se joacă acolo. Xantares nu a plus codul, nu. And maybe Eternal Fire might come out the gates slightly quicker than they did yesterday against FaZe. It was haide băi, hai cu spam-ul chat pentru pistoale, let's go. Let's go, te pup, miliardarul și Obi544, Luca Cristian, mersi de follow, bine v-am găsit. Mersi frumos pentru 6.000 de like-uri, chat, încă 2000 și ne batem recordul. Mamă, dacă stă și Alexis să facă bait, te pup eu, Andinu. This setup's perfect. If Bit can just keep the attention drawn, and he's done more than just draw the attention, he's actually drawn blood twice. And with the help of Alexi thrice, 3 bodies already down for Eternal Fire. Bravo, boy. And this looks like it's already a done and dusted pistol, just as easy as that. They managed the ramp aggression. JL was the housekeeper of this top site, and now he might get a bit of action. Bun. He does, but it's a quick one from Calix. Trade-ul VB. Punishes JL on top of the hut. Bravo, boy, let's go, Navi! Let's go, Navi! Haide, bă, că e bine, băi! A început bine, come on! Come on, you Navi! Nu știu, hai să vedem, pare altfel, pare nu pare aceea stare de spirit de ieri, dar mă rog, poate e doar prima rundă, dar așa la cum arată ei. And between the two of them do a whole lot of damage. We know that Centaurus loves the se râde seala, hai că e bine. Haide. Mamă, forțează ăștia, aveți grijă, da? Aveți la execă, na. Sparg ușa, dau oraș, ce fac? Could you just be like social media manager, Chad? I just make dumb tweets and get people's I know, but when you find a dumb tweet that's too dumb for you, can you just give it se to me? camă sau ce fac? Că să dăm un top site. The leftovers. Just see what the people at home think. I don't want to do it, man. They just want to have a conversation. Well, this round it is a 4-spy, as you can see here. Alexi nu râde niciodată, râde foarte rar. See a couple of smokes plumed
On that radar on your top left, and as it starts to fade, Bun timing-ul de molo, bun timing-ul de molo. E fake. Știu, e fake, știu. Le-au numărul de telefon, sunt în apel cu ei și când dau execle îi pun pe mut. Au numărul lor de telefon, nu-i problemă de război. Damage done again, so 2 kills. Calix would love to get his hands into that M4. Has been able to grab it. Has 54 seconds. The bomb on his back. A reload would help. 12 bullets. If he can get another kill, get that bomb down. Sure, it's not a successful round off the force, but has made it somewhat costly. Mersi frumos, Dana, de 5 gifted-uri. Mersi frumos. Oh, Dana, care are undercover 3 ani de membru și n-are moderator. NAVI. Cred că a scris pe live și de-aia. Undercover. Yeah, in this situation, if you're NAVI, you just want to play for information. You don't want to commit to any hard duels. So get the information, and once you know where he is, then you can start to clamp down with your CT setup, restrict the movements that are available, prepare for where he could be going, and outdink him with an MP9 at range. There you have it, Alexi. Come on, you NAVI. Let's go, boys. Davai. Davai. Should be 3-0. Eternal Fire not managing up. Haide, NAVI, dă-le gol. That force by fake. Slight silver lining is that he made sure that M4 was irretrievable at the top of heaven. They will at least have to reinvest for that. Dacă bat se califică, nu mai au un best of 3. Just going to be having to stomach a 0-3 start on your map pick. And it is T-side nuke as well, where those pistols can really kind of help with that early momentum. Oh, for sure, right? It can be the difference maker in a match. Let's say you only get, 1 or 2 gun rounds, but you get the pistol with the conversions. Suddenly, it's a half, yeah. Well, they've invested in a few deagles. We'll make it 3. Imagine with the P250 and Woxic, he's going to be more conservative so that AWP can come into the mix. NT. NAVI should be aware that the round is likely just headhunters. Uite, gen, și acum o setup cumva spre afară, adică la modul... Vedeți? E și în main în cazul în care așa, e și Wonderful sus care să dubleze, și Alexi care să țină heaven-ul. The anti-eco setup. This one makes a lot of sense. Be as far away from the deagles as possible. There's a lot of rules that teams have in place, or they use different codes to be able to make sure that the team responds accordingly. Oh, e ok, i-a dat în cap, dar i-a dat doar... Scary now. Just gonna keep his head down. I-a dat damage puțin, e bine. The info you need. Cheeky flash. Maybe Alexi does have a glance, and yeah, confirms body still towards that red container. Wonderful has the cross. No need to overextend. And Emma also in main, so can let them continue to progress for now. Wonderful, he is going to continue to try and find a little bit of a sight line. Alexi on a tiny gap, and now the fights do come their way. Wonderful, good for the first and second. And just piece by piece. And I will say, Wonderful having a nice early start like this, albeit, it's first 3 rounds, these are just the ecos. But this is going to definitely help in terms of keeping him feeling confident. Nice, come on, boys. Come on, hai mă, plin round până acum, fără emoții, în sfârșit, un meci care a început bine, haide mă. Focus, NAVI, hai, în prima rundă de bye. Confidence overall for NAVI is something that we saw lacking yesterday with the individuals, right? I think they went into that Apex game thinking, hey, we should win this, and I think everybody thought, yeah, they should win this. But you need to make sure that your individuals are firing, because as an international team that is still trying to piece the progress together, scorul la FCSB 0-0. You need to hit your shots, right? And I know that seems like very reductive, but that was some of the issues. We get into the guns. No Woxic AWP just yet. AKs are plenty. You took the same. Deep yard molly to slow the early progress of the yard crawl, but Zantares will be past it now. Pep in the step looking for a fight. Posting up behind red. Oh, he could get this going. He knows he can wait for the cue of the second. Now throws it out. And it will perhaps make the timings a bit awkward. That first smoke, they'll have to move quickly. Worrying about Secret. Alexi tries to destabilize with that one. A nade for the clear. Oh, Wonderful does. Too shy. Ai. Forces Alexi down the vents, quick to smoke. Blocked again. So stalled and now stopped. Ok. Mai am un smoke, dar uite câte molotave mai au, bă. Can always pop their head back up, but then they have one player over towards lobby, and that's the in-game leader, Madja. They want to try and brute force down towards B. It is just Alexi here with a flash to his name. Top hot molly. Emma forced off the roof. Alexi might get some info on the next jump spot. They are setting up the boost. He gets the info and gets away, Alexi. Big rotation coming to help him. You'd assume. They've got some space now, taking down Alexi. Rotations through, bit already towards the clock position.
And Wonderful supporting as well. This is by no means a guarantee for Eternal Fire. It's about this next engagement. It's Wonderful. Brings the fight to Zantara. Bravo, boy, beat. Activates as well. The molly. Bravo, Wonderful. Wonderful finds another. It makes the best of a bad situation, and Calix, he's nading those doors. He's trying to find an equalizing frag. It's Bravo, beat. denies. A great headshot and no time for the rest. Madja, they know someone had to have thrown that top util. I just love that decision from Wonderful. Come on, you Navi! By the util, so he pushes himself in, so does Bravo, Mihai! După timp, aia zic! După timp, frumos! Come on! E Popian din numărul de 5 lire. Și am pus simple Pastori. Pastori! Come on, you Navi! Hai, bravo, băi, bine, ce bine a răspuns acolo. Frumos, s-a băgat peste ăla la pușă. Between the two young Ukrainians. A fost după timp, nu? It's round 4, Zantara. Yeah, but he's a highly strung gentleman. I know, but at round 4 I'd Wonderful. personally. Deci cu 0, nu mă, cum avea 9 cu 1, we're gonna do this, we're gonna do that. It's all good, best of 3. Oh, did Magic go down after time? He did. Îl mergi pe spate. Didn't catch that one. Oh, you're right. Să te audă Dumnezeu, ești nebun. Huge blow. Maybe the tilt might be justified. I take it all back. Well, if anyone's going to stomach it, you hope it is the season vet Magic. I remember watching him. A fost după timp, nu? N-am fost atent. Da, uite, are $150, da. A fost după timp. Just as well. That one is going to sour the mood. But Magic used to play with Sixer. Oh, that's a name I haven't heard in some time. Deci cu 2 Saha. Bun. Mamă, ia vezi că și-a luat hero Zantara, ești nebun. Like into 2015. I love the threads they all make. It's like, oh my god, Sixer, what was that? And then like, cred că mai bine făceau Eco, ești nebun, Texas și asta acasă și dădeau lui Magic runda următoare overall. Sometimes. I like to think it's different people, you know? I think there's two different types of people on the internet. I try to operate with most of them being comedians. Yeah, right. All out there just singur smoke, să caute contacte. Trying to make people laugh. So Tara's invested into the AK. So not wanting to allow this CT economy to build too early, and that might be too late. He already has 7.7. Oh! That's ramp open, and they are going to take that gap. It's wonderful to try and address it. It's another AK. And it's an AWP that they've managed to get past by baiting that shot. Cine e jos deja? E cine e jos deja? EM e jos deja. S-au dat în spate. Oh. And returning to lobby, it's forced a rotation, a heavy one. JL and Imet down towards the low site. They've given up A. Who does that put the burden of A on? They've completely given up A. If you look at the radar, you can see just Alexi over towards Warehouse. Wonderful, we saw his position towards Hell. He's even had to play passive in case they try and fight him. If he smokes Squeak, come through. Yeah, wow. Was that a Wacardia Tech 9? Of course, it was a Wacardia Tech 9. His Tech 9 is becoming quite notorious for that kind of maneuver. Exact, a fost Zantara Speak, cred că l-a ținut acolo pe bit. This is Eternal Fire beautifully manipulating Navi's rotations. One frag, and it leads to a clean round. Oh, he saw his bottom. Wonderful's going to lose his AWP as well. That boost, completely catching them off guard. And yeah, you better save if you can. Ahead of the flash. Knows Alexi's going to be towards CT. This is a duel Zantara's could nail. Save. But mission accomplished with a very minor investment. Using that one rifle on Zantara is to great effect. He might even try and run down Alexi. Doesn't have too much cash. Wacardia though, no worries. He's got 2K. Runs at him with his sidearm. They're trying to take that AWP away. Alexi's 36 HP. There should be no way. He's dead. A dead man leg shot surely cooks him. And that's one hell of a round for Aoleu. A făcut gel over take, dacă rămânea Ana, cred că era bine sincer acum. Oricum și ce timing au prins la ușă, că dacă stătea pe arma Alexi omora 1-2 la ușă se juca, nu mai făceau aia boost, nu mai făceau nimic, de-au dat în cap, uite și tu. Uite-l pe Vicadia astea, a dat la mișto în cap. Doamne, ce timing. You see the Deagle, you almost saw the Deagle, but you definitely saw the AK. As Navi, they did have that residual cash, so they can get out the buy, but that's just a bit of a miserable round to lose, especially considering we just highlighted the fact you killed Magic after time. So now they've got a free AWP. It's going to do wonders for Eternal Fire's finances and confidence. It's a really nice round to win. Bravo, Jel. JL's handled that very well. 2 nades towards his position. Avoids the majority of the damage and still catches that first extension of Zantares. Oh, mai ăștia molotove. That's the issue with the molly to top heart and Wacardia in hard. But they know JL's not playing towards the hut position after finding one towards the back site. Testing ramp again. Wonderful's here earlier this time. Well,
Toxic's there as well. Bravo, ce bait i-a făcut Beat, ați văzut? A fugit Rush direct ca să-l facă pe Wonderful să... Man advantage for Navi to return immediately to their victorious ways. Cardia spotted out. Seeing if he could find another way in. They return to lobby, no ground. Bun setup-ul ăsta, Jel îl ține ușă pe Mihai. Anti. Bravo, nice, come on. Bravo, Navi, bună rundă importantă. Bă, mamă, ce fac ăștia, mă, s-au băgat în vent. Eu și un meci la clan dacă dă Navi 2-0. Nu. Ce să live de 7 ore, puiul meu. Ce meci? Dacă intru acum în cantră mai amețeala la fac 2 strafe-uri. E prima hartă, da. Dar după harta asta, la pauză extrag tombola pe ianuarie și să vedem cine câștigă monitorul. Dacă n-ați intrat în tombolă în ianuarie, dacă nu jucat un meci în clan, puteți să participați pentru luna februarie dacă jucați un meci în clan. Dar vede la pauză. Can they get back into the winning ways? A suppressive utility deep ramp. Walks it PvP up on the silo. Flashed. Very lobby centric, isn't it? You know, not using the smoke walls outside, not forcing the standard rotations. Mutations? What's a? Am I thinking mutation? Could be. Ce face, mă, actually mutated into a utility bot. All he's been doing is throwing nades. It's the life of an in-game leader. And Lobby just hanging out. I mean, it does feel like Navi are going to be able to. Bă, sunt chill Navi așa momentan. Mi se pare că îi citesc bine. Țin de utilități. Uite, mai au smoke-uri, molotove. He's going up the roof. Got to throw a molly as well. Iar dau molul pe cabană. He'd love to get a kill, wouldn't he? 0 and 6 right now. 4 ADR. The guy hasn't had a chance. Se dea armolul lui Mihai aici, să vedem ce face. Of the AWP, which is posted from Wonderful, but it's suspicious. There's no noise outside. Nobody could have crossed secret, I don't believe. Feels like it has to be A. Navi should have a great idea. This needs to be through lobby. Yeah, Emma's going to be repositioned, and down goes JL. They nailed into the side. Huge one from Calix. He wins his duel and builds upon it onto Alexi. Uite nade lui Calix, putea să moară 2 la 2. 20 seconds to spare. Where's that bomb? Dat în cap lui ăsta. Plans for heaven. Held by the AWPer. Wonderful. Well fetched Sebi. Still towards garage. It would need to be offered something to try and go for this retake now. Bit well and truly out of position. We saw he was just highlighted still over towards ramp, so a long way in. And that somehow works for Eternal Fire. I think it's the dink into the Matthews nu are nimeni cum să știe ce se întâmplă la rămără și ce șanse are fiecare jucător să ajungă la o echipă sau ceva. Nu are nimeni. Nu, ăștia că avea 4 aici și îi dădea în cap tot lăsând 10 viață. E avantajul de la AK. Dar e bine, oricum că salvează, cumpără runda următoare. E ok. But yeah, it was bizarre just seeing that go so easily in favor of Eternal Fire. Good round to pick up. Ia zi Jaxy, Vitality, concursul Vitality a pierdut deja acasă. Of that pistol and not finding anything consecutive. Well, win one more of those and you're broken Na'Vi, assuming no saves. See Madja. Still no kills, but 2 rounds, and I think that's what an in-game leader's kill tally should look like. 13 is the magic number. Și Magier ăsta e gălăbun, ești nebun. Mi se pare incredibil de cât timp se joacă și ăsta joacă de la 1... Magier ăsta se joacă de la 1.6, cred, nu chiar? Da, cred că era la 1.6 Magier ăsta. Doar că s-a jucat o perioadă prin Franța, mi se pare. Sau? Hai cu 8.000 de like-uri e greu, vă să facem 8.000 de like-uri, dar poate facem 6.300. E greu, dar nu e imposibil. Ba da, să jucați și prin Franța, de aia zic. Doesn't stimulate you at the end of the round at all. Well, I'm in the side, I just have to sit here. Players dying on B as the bomb explodes on A. That's the ancient special. It does too as well. You could sit car. Yeah. Bun, hai că e bun baiul lui Navi. Ăștia au rămas fără bani, dacă iau Navi runda asta e bine. Big round ahead of us. It's going to be very indicative of just how competitive Nuke's going to be here for Eternal Fire. See, it's their map pick. Made to work on a low buy. Olarul rampă, beat în hambar. Pays a bit of a heavy price to get across. 29 is all he has to work with. Alexi's spam did connect.
Who's going to address the lower leak? It will be Alexi again. Or not. Looked like it was going to be. Waterfall smoke onto main. So this is telling them they want to fight towards heaven. Zentara is audible. Oh, he's past Bit. Yeah, he's found the gap. Oh, and Bit eats that flashbang. Beautiful from Wicardi. A bit of team play there. Well, that Bit got baited into that. E groasă acum, trebuie să reacționezi ei. From the steps of Zentares, Yeah. Alexi's communicating it, and then the flash comes through. You're right, it was almost like a sequence. Bravo, Alex. composes himself, catches Calix. Are they going to consider this from Zentares? They are, but he's too quick on the draw. So much pressure now being applied across the board. He's worried about both sides of ramp. Yeah, maybe he has to just get out of there. If bomb goes B, oh, the timing on this. Oh, if he could still be in trouble. He has no answers about low side either. He's not turning around. No, Magic got him. Beautiful. Wow, this is one of those rounds where Eternal put their finger on the pulse and one, if not two steps ahead of NAVI. And I wanted to say that's what it looks like Alexi has right now, but it only looks like he has the understanding of exactly what's going on across the map, because you're seeing with his reactions, the way that timing la bit, bă. in certain scenarios is not a bad shot there from Jao at all. We'll remove the life of Zentares. But Alexi feels like he has a very good idea of the fun and games that Eternal Fire are up to in a lot of these plays. He seems one step ahead, doesn't feel like the information's against him, but it's quite difficult to make sure that's flowing to your teammates to make those split-second reactions as it's happening. Yeah, and I think it also is a really big component in any skill level of Counter-Strike, in the sense that, you know, it can't just be Alexi that has that level of awareness. Well, yeah, but this is so odd from Bit, right? So we're talking about the fact that a player's able to jump off main and go around, and obviously that seems like it's Bit's responsibility, because it's playing back warehouse to make sure that they can't cross that line of sight or head into main. But if a player jumps over your line of sight, then you can just stay warehouse, hope that you catch him if he goes wide, and say, hey, listen, guys, whoever the hell player is, that's now your job. This is a possibility. Do we push lobby? Do we give it up? Do we take space elsewhere? Bit can't just be running wide in warehouse to take a fight to God knows what. No, and never mind doing so. Bă, chat, să moară Jana, orice face EM nu e bine decât dacă îi omoară, ești nebun. Dacă prindea 1-2 cu spatele acum era bine. A băgat să info în situația asta, nu? Că putea să-l prindă pe Xantarea, dacă făcea pic o secundă mai devreme, îl prindea și l-a omorat, dar așa i-a tras la direct în cap, l-a omorât. A tras două gloanțe în el, adică a avut șanse să-l omoare. Orice mișcare, na. Poți să stai doar să aștepți, că îți facă ea pic și te omoară. The fact that they're all making their way down the fireman's pole, they might be able to try and contest smoke, and they need to push this, or maybe not. That smoke makes it weird. Lol. Behind them. That's a CT smoke. It's slowed down Wicardi. Oh my god. Lol, cum a omorât IM1 cu SPO, mă? Now they flash. Wicardi's got nades out. He's been run down by Bit. Now Alexi's rifle comes alive, and Eternal Fire are disintegrated. Calix, can you be the hero? Him and Woxic have a crossfire. He has to control his bullets. Does get two. Bravo, bă! No, Woxic down. NAVI with just ce aruncă la Eco! Rotate and a very unusual. Dar cum l-am omorât IM pe ăla la USP? Că nu era pe nimeni, nu înțelegeam ce s-a întâmplat. Throw in the stairwell molly, right? That's very classic to help you get that double door side control. That stunts the amount of space that the T's are actually able to grab. Ah, uite, l-a prins pe Majer ăsta, l-a ghidușit pe Majer. Chaos. That is what the smoke caused. They couldn't take the space that they pregătirea, wanted. băi, pregătirea aici. It was very awkward, and we see the Zentares frustration following through. Now look, you won yours, Zentares. They've won theirs. Both teams with a lighter by victory so far in this first half. Come on, you NAVI. Bună, bună. Hai runda asta se bage în Eco. Haide, băi, frate, băi. Mamă, ce rundă la Eco a luat incredibil. But great from NAVI to thrive. I'm very impressed, yeah. I mean, it was just that reaction. Admittedly, it really helps when you've managed to get yourself that free kill we saw in lobby onto Maja. Doamne, au dat rush rampă, păreau că au tot sub control și cumva... Doamne, ferească Dumnezeu ce se râde s-a întâmplat acolo. They've done the hard work to break NAVI as well, so that, you know, you can understand why you're frustrated. Cycling through their smokes, kept squeaky door locked off. Te molotove mai au ăștia, bă. A, se așteaptă să-i se intre aia, iar că au avut probleme în și acum fac portăreața în aici. Maybe understandably so. Yeah, I guess, you know, Alexi's saying, I've got yard, I can spot it. And he doesn't feel under threat a lot. So, what is it that Eternal Fire don't want to try and challenge Wonderful's AWP, or they keep throwing one. They can find the weaknesses? One of the smokes like this smoke that Magic keeps throwing, it's spottable. Nice from Wicardi to level it out. Now they know where Wonderful is. Another smoke grenade to hold them at bay. It's very lobby-centric.
Wow. Lol, l-au lovit cu molotovul, mă, ce bulan. Give them that 2v4 should he go down. Looks like it's going to be Torca, mă. JL just dropped as well. Vicardi may have heard that. Stampeding through those vents. Well, Lexi's just blocked Squeaky. They know where everyone is, though. He's trying to catch JL up the vent, and beautiful. Vicardi has won them the round. They're toying with NAVI, aren't they? Lexi gives it a good go. Bit shouldn't be long for this world. Zantara is more than ready for this. The AK strikes. Bit goes down. Cred că o să cumpere aici. Au 3 arme, nici știu. Keep it simple. Yeah, NAVI are having a tough time dealing with this onslaught. Ce se întâmplă, mă? Verifică ăștia golul de 3 minute, 3 minute? Bă, nu pot să cred. N-a apucat să fugă imediat aici, că ținea Wonderful dacă fugea. S-au arătat Wonderful, nu dau seama. Are they going to invest? Vicardi's awareness there was, I mean, he knew where everyone was. Not sure why JL was frustrated there either. You're coming back up the vent into top side, mate. I mean, he's probably frustrated he went down in the first place. Well, au și ăștia niște șuste, mă. Hai că e bine, 7-5. He only has 1900 left in the bank bounce. He's bought an MP9. Yeah, and he's gambled lower early. With the wall of smokes up, it seems like it's a informed decision. Șansă. Mamă, dar e majoră la AFK să moară Jana. E gâlă bun, dar din AFK pun niște momente, dar știu acum, era open to everything. Ce smoke-uri inventezi? Poate să moară Jana de n-a dat majoră ăsta toate smoke-urile. Cred că ăștia nu știu utilități, mă, turciște, știu doar să tragă. Care ăsta tot, mă jur. În restul nu care nimic, doar majoră ăsta care în continuu tot. Tara's and Magic do have room towards outside. The bomb currently in lobby. These upgraded pistols, plenty of them gravitating towards heart. So 3 players in top at the moment for NAVI. Bit close ramp. And Alexi B is going to join him. So trying to crunch in now, 45 seconds. Dar așteați din rampă, mă. Oh, iată în cablul ăsta. Mai e și JL în cabană. Atenție! Oh, atenție! A few more casualties than they may have hoped for, but Eternal Fire, they find the round, and with only one more to go, it is no harm, no foul. Yeah, well, they're clearing on the top side, and then bang, Bit and Alexi both. Doamne, să moară Jana, cred că știe major ăsta orice smoke de pe harta asta, nu există să știi să rateze vreun smoke. NAVI have something to say. Started off with what vai. flawless pistol round, only taking 1 casualty. Hai, 75, let's go. To start on Eternal Fire's map choice, but in the gun rounds, well, which was kicked off really by that hero AK of Zantara's over towards ramp. It's been looking quite tidy for Eternal Fire. Finally, something that looks a bit more like a standard complexion of a round. Alexi might be behind a few, Alex. This could be huge. Forward position. He's gone uncleared. Playing the fade is Zantara's. That's good awareness for his 8. And for an opening to tie this half up. Știi Xantares ăsta, a câteva fraguri importante, rog Xantares, pe bune. Look at this, they're just creeping back after that kill, so they don't want anything to do with outside. Când am văzut prima dată. Dar nu înțeleg, s-a verificat că a dat banul mai mult, a zis e offside, nu e offside. And look at all the nades remaining. Not Magic this time. Woxic's the one lining it up. So, au dat și băieții smoke-uri, mă, nu mai sferiți. Sell it further. It's very believable after that kill. Trying to force these early rotations. Now he goes for the double molly. The site laden with flame, flashes on top of that, and then you go ramp. You're really messing with them. I mean, wonderful. He's ready. He does manage to take down Vicardia, and he's worried about a repeat, understandably so. He's found the equalizing frag, and with 30 seconds left, they can pivot down the vents. No one's holding it. You can see an SMG scurrying down, up, down, left, e bine, stau Mihai jos și vina. Hai că-s 3A, e bine. 5, and now it's top site. Stacked correctly. These mind games have not worked out well. Maja expecting someone to have moved, but JM instead is in the prime position. Bravo, Jel. Bravo, bă, bravo, bă, come on, bravo. 7-5. E bine, e bine, e bine. 7-2-5, NAVI holding on to that defense. Gamer Legion nu au fost eliminați, joacă mâine, dar am pus aici că joacă mâine Gamer Legion. Dacă erau eliminați, nu mai jucau mâine. Come on. Haide, boys. Hai, frate, că nu nicio presiune, Vitality deja au pierdut concursul ăsta, ce ai? Dacă pierde locul întâi, ai, n-ai ce să faci. Bun stack-ul ăsta aici, au stat bine.
Mamă, runda asta aici, dacă luai IEM 1 cu el, prima dată i-a dat în cablul ăla, s-a trezit viața. Dacă lua Mihai 1 cu el și făcea ceva gen din spate de la site, erau aproape rău ăia. Era cât pe ce să-i păcălească chiar like-ul. Dar oricum e bine ce ai. 1-0 complexity. Mă aștept să-i bată un complexity pe Falcon să ia ce ai, să mai sudați așa. Da, bine, văd că i-au bătut pe picul lor. Mamă, nu, e 2-0 acolo lejer, nu cred că-i bate. Complexity ăștia sunt strong rope overpass. Gen, mi se pare greu de, că-s greu de bătut. Deși văd că i-au spart Spirit. Dar în afară de Spirit, mă rog, i-au bătut NAVI la derby. Sunt buni ăștia, o să vezi complexity ăștia, cred că-i bat. Da, Vitality au pierdut, da. Vitality au pierdut. Deci, hai că e pauză un pic. Să vă arăt, să nu credeți că mănânc borș, da? Deci, ăsta a fost meciul de eliminare. Deci asta este între pe IEM Katowice, da? Asta e grupa lui NAVI, în care NAVI joacă aici cu Eternal Fire. Dacă bate, joacă mâine cu câștigătoarea între Complexity și Falcons. Aici Vitality au pierdut cu ENS 2-1, i-au bătut ENS 13-6, i-au bătut după ei 13-4, pe care i-au bătut iar ENS 13-8. Ne-am uitat la voi scomuri, i-au spart ENS cu bătaia, adică, pana mea, când pierzi 13-6, 13-8, aici a fost 11-3 scor, adică nu au avut nicio șansă pe hărțile astea două, Vitality. După care azi Vitality au jucat cu Heroic. 16-14 au bătut Heroic prima hartă, după care au bătut ăștia 13-11 și pe care au bătut ăștia în overtime Heroic. Deci Vitality sunt acasă. Acasă. Cloud9 au pierdut 13-11, locul mondial, au bătut Monte acasă și ei. Apex aici locul 12, dar acum sunt locul 10 mondial, mi se pare Apex ăștia, sau 12, uite, locul 10, că au crescut două poziții acasă și ei. Și Rebels, au crescut Rebels ăștia până pe 27, că plus 91 de poziții. E groasă concursul ăsta aici, de bun, e concursul ăla periculosul. Știm că zâmbești pe sumustață, bă, trebuia să-i trezească și pe ei, că prea sufereau aici de mult de fiecare dată. Suferea Apex ăla, zici că a câștigat toate meciurile de la Counter, să mor. Bă, bune. Chiar, da. Vitality o să scadă cel mai probabil pentru că o să piardă niște puncte de la concursul ăsta de aici. Iar FaZe o să câștige pentru că e deja în play-off. Deci 100% FaZe o să fie locul întâi. Singura și echipă care ar mai putea să prindă locul, dar nu cred, n-are cum, nu are cum. Doar FaZe o să fie locul întâi acum. Adică Mouse iar au multe puncte, dacă câștigă ar putea să ajungă acolo, dar cred că FaZe o să fie locul întâi orice ar fi. Deci FaZe și giveaway, păi s-a terminat prima parte, nu s-a terminat prima hartă. După hartă extrag, sau te referi la giveaway din descriere. Ăla din descriere mai are, e 7-5 apică, nu s-a terminat prima hartă. Ăla din descriere mai are o oră jumate, chat. Aveți o pereche de mână și în descriere, un giveaway privat, are o oră jumate dacă vreți participați. Dar cum îi zice, monitorul extrag după harta asta. E echipa lui de Hair Rebels, da. Poate NAVI să-i depășească pe Mouse. Mouse deja s-au calificat au asigurat sferturile. Dacă NAVI nu bat aici și încă un best of 3, o să-i întreacă Mouse. Adică au puncte, e diferența mică de puncte. Smoked off with Cardi, he can play in front of it. It wasn't smoked to excuse me. Bravo, Red. Bun. And now they've got all this space to stretch their legs with Cardi. Mamă, 3 viață Vicadia. De ce n-a murit Vicadia? Yeah, well, I'm not sure about this duel either. Bravo, Wonderful. Bravo, Mihai. Looks like everyone's just having individual duels. Yeah, one back from Woxic. Bravo, Mihai. To his front door, but Image is going to be running. Hai că mai e Vicadia asta, 3 viață. To pick up a USP when the Glock is as strong as it is. They knew he was main. Oh, now they know he's in the site. 3 HP. Lads down the ladder. That's where we want to go. Just fight him, boys. Let's just take him on together, shall we? That's all right. As they look like they want to get that bomb down for some extra cash. Bravo, boy. La sigur. Nu știau că are un viață, de-aia au fugit acum. Merge link pentru Eglis, merge, că am dat eu click acum pe el. Mersi Vlad Gliga, Slobodan, Simonovski și Cătălin Marius. Mersi frumos de follow, bine ați venit băieți. Hai cu like acolo să te duci spre 6500 de like-uri, poate ne bate recordul de 2000 de like-uri, let's go. Bun. Mamă, au forțat ăștia, e groasă, haide! Come on, you Navi! They seem to have quite a good way of getting themselves into these type of rounds to Eternal Fire. See if they can do it again. Quick smokes off the rip. Gap
You can see there's one of those smokes that's landed credit card, so they've had to throw one out on the fly, but the time delay of this, the initial two are already fading. So Eternal Fire might want to call the bluff on that and think nobody's crossed. That's a lot of resources that had to be done from Navi because of more missed utility. Mamă, intră A și sunt 3 A, dar am pus 2. E groasă mâncați și crata. Dar depinde ce molotove dau, că au niște utilități. Maybe the reason Madja throws it all. You know, maybe Alexi should do that, guys. If you can't throw the nades, I'll just do it all. Not what you wanted a professional. No, not at all. Saying, but yeah, for real. Bravo, wonderful. Nice one, Vicardia has gone down. Bravo, Mihai. And have handled it so far. Another one knocking towards trophy. A tag with the scout. Bravo, bă. 2 for 1 almost. Did he hit jail as well? I mean, look at their health. It does still have a little bit of a problem with him. His health now. Nu viață. Mai avea un pic de viață Mihai acum. Atenție, cred că joacă ăștia runda, bă. Hai, Alexi. Never mind, salvează. Te pup, CosminD, mersi frumos de 5 euro. Vede că l-a mușcat pisica de gât pe Wonderful, joacă bine? Ești doar rău. Alex might hang around and see if he can either do more damage or find himself an upgrade. 5 euro, Cristian. Likes to look at that into the next. Or he has a kit. Oh, he does too. Maybe he's gonna. Would he really? They're low HP. They would have to start moving. Până Stavân vrea să întreb câte puncte primește echipa care câștigă majorul. Depinde, nu știu, 300, 400, 500 de puncte în ranking. Well, it's damage. It's significant damage. Good kill from Calix. He only had 16 points of health. Ferească Dumnezeu! The swan dive. Ce faci, băi, Calix, băi, să moară Jana? Faci cel mai bun lucru scos. Doamne, ferească Dumnezeu! Uite, ia l-avea și de mor. Oricum n-avea timp. But they removed an awful lot there to the Eternal Fire. Aoleu. Imagine want to call out a force buy again. It doesn't look like it. Calix will reinvest. There's still some potency. Yeah, definitely a scary round again. And Navi this time. Restul întârzieri nu mi-a venit să cred. This early Utah applies a lot of pressure. You can see Zantara's immediate knee-jerk reaction is just to turn tail, get himself. Iar au greșit mult, smoke. Thank you for catching that, guys. I appreciate it. Bă, ce se întâmplă, mă, cine cară? Mihai n-a dat smoke, deci e scos de pe listă. Bin n-a dat smoke, e scos de pe listă. Alexi, Wonderful sau Gel? Hai să vedem cine. Cine? Place your bets. Cine credeți că dă smoke-urile astea mondiale de pe aplicație? Cine credeți? Sara? Și eu aș pune banii pe Sara. Nu, mă, nu, ce-ai? Sara, mă, 100% Wonderful. Nu. Bag una în foc cu Wonderful. Dacă e Alexi, slabe șanse. E Cyborg Alexi, mă, ce-ai? Sara, 100%. And it's still a very deadly mix when the 5-7 hits the first headshot and Woxic, he pairs it up on the second onto Alexi. It's brilliant work with only a 5-7 and MP9. Ce se întâmplă, mă? That low side, don't forget, Zantara's he rotated so long ago. Bit doesn't have the health for this. NAVI tripping over their own shoelaces. 25. Trying to be cautious, trying to... Oh, worry about Zantara. Wonderful, needed that frag, and Bit does not have the health for a 1v3. Sure, you've got the first. You can't be faking it out. You time for this. Can't be faking it out. He's... Oh my god. They can just chase, because he has to plan. No time. Time? No time. Time? No time. Ia! O pune! Nu se poate! That's a round of Counter-Strike, folks. I mean, do you take a timeout after that one? Do you just have to run around thinking about how that went wrong? How are they so good at they get a lot out of these type of buys, don't they, Eternal Fire? Obviously, this is a bait setup in this specific scenario, but we were impressed yesterday. They were doing this to FaZe as well. This isn't just something that has come out of the box. We're going, wow, Eternal Fire, look how good there. You can see. Just a moment. Oh, that's a bit of a tilter for NAVI. Stressful rounds. Woxic into the AWP. Incredible work from Eternal Fire on these little guns. Missed again. And yeah. Oh my. But Alex, how are you going to operate on the T side of Nuke if you can't throw a smoke wall? I know that Eternal Fire did very chiar bă, vezi că să moară Jana ia 7 ore când greșesc zidul de smoke-uri, ești nebun. This is where it gets so difficult. So I can't even call standard rounds because we can't land standard utility. Like right now, that whatever was said
as the plan is cannot be the plan. Pe bune, ești de bun, au creditat smoke-urile alea în continuu, ești de bun, astăzi greșeli mari rău de tot ce ai. N-am mai văzut meci la tier 1 să rateze constant același smoke, să-l dea altcineva dacă ești de bun. No, and one of my new favorite pastimes is to have NAR on one screen and be in an offline server on the other. And maybe 20% of it sticks, but that's an extra 20%. As long as you learn something, take one smoke away per video. Yeah. This is e groasă rău, ești de bun acum. Pe bune, ești de bun, uite-te și tu. Ai voie la locul 3, locul 3 mondial, n-ai voie să ratezi smoke-uri, ești de bun. Nu știu cine ratează, nu știu care, că... I'm keeping the camera in spawn. I'm looking at who's throwing these. Yeah, start the investigation. Oh, he's not cleared his corner. That's a nasty death. Ricardia profits. And with 5 alive, SMG's getting frags. They're going to get extra cash for that. And JL's gone too. Wall banged out by Centaurus. That's through a smoke and a wall into a head. Ce ai, mă, dar nu-l dai în fiecare rundă. Îți 3 runde la rând greșite. Can't be making these same mistakes now. Yeah, and Alexei, you can see from his... Hey guys, so the smoke wall that we practiced to do basic strategies on nuke. Is there any chance that we can throw this in any of the upcoming rounds that we're going to play for the remainder of this second half so that I can call some strategies? This is a $1 million championship level tournament, lads. We are representing one of the most known names in competitive Counter-Strike, and maybe even all of esports. Oh, is he charging his mouse? Did he just plug his mouse in? Well, it looked a little bit like that. Did he just plug his mouse in? Did he forget to charge it? Imagine you use the eco so he can charge his mouse. No, ce economie pentru Eternal Fire, sunt mai bine Eternal Fire. How's it feeling, JL? Yeah, it's moving. And people aren't bringing bungees anymore. No? So... Have you ever tried playing with your wireless mouse while charging? Oh, yeah. Horrible. GL ratează, e posibil să rateze GL, da. It's fun minute. They're having a timeout now. It's you've been put in the dunce corner. All right, gentlemen, you need to sit and think about what you've done. Imet, I want you to stay on that vent, think about what you've done, and come back with some frags and some smokes. Now, wonderful, you've been a good boy, but we have to punish everybody at once. So you'll also need to hang around next to JL. Can't leave his side, as this is a mental break of 1 or 2 varieties. One of the snapped in half, the other taking a breath. I'd be so interested just to hear the team comms of this moment. Oh, he is. There we go. Yeah. Bang, he's in. All right, well, we He's did see a red light. The eco. We weren't even trolling. It's not even a joke. Bă, cred că nu mai are baterie la mouse, bă. Alex. Serious business, elimination game. As Woxic lights up Alexei with the AWP, the MP9 matchup. Oh, it's sharp. 2 huge kills, and he gets away with his life. The crowd goes mild. Heading ramp, it's the Org of Calyx. It's been waiting for this moment. He's finished them off at 8 for Eternal Fire. It is getting scary. It is. Sara îl ratează, nu știu, mă, cine îl ratează. Himen nu cred că îl dă, că el e prima afară, el n-are cum să dea smoke-ul ăla, smoke-urile astea. El dă smoke-ul cu peretele, cum ar veni, smoke-ul de aproape. Pass it off to him, yeah. Blade. Okay, we'll take a look. There's a second tactical timeout has been called from NAVI. That music is Blade, the coach, his opportunity to start talking. E prima hartă, da. Says here, guys, that you throw smokes. I actually would love to read his notes. Oh man. I would love to just sit there and just read his pages of notes and see what's going on. I imagine you get really efficient as well at kind of, you know, having shorthand? Just having the most succinct way of summarizing. Bani au ăștia acum, bă. Trebuie să bată NAVI de hardware dacă o fac. In the heat of the moment. Is JL's mouse? No, it's not. It's back on the dongle. Oh, really? Yep, he's back on the dongle. He's had really 20 seconds of juice. That's all you need. All right, that could be an advert right there. Let's get ready to rumble. All right, well, I'm checking it out. I'm seeing who's throwing the scot banuri contra Cos pe Faceit pe clan. Încerc să fac un clan cât mai friendly, adică dacă cineva la ban că e toxic sau dintr-un alt motiv pe clan, nu există un preț pentru care scoate banul, adică nu mă deranjează. Nu caut să am cât mai mulți jucători, sau mă rog, caut și asta, dar caut să fie jucători cât mai ok, adică prefer oricând să... Și băi! Și băi, ce echipă mare! Throwing out the incendiary. There is a window of opportunity for him to get across. Oh, no, there isn't! The power of the HE cancels his plans, foiled and sprayed on down. NAVI have lost Imet. Bit with a molly for top hut. Ricardia
Swings on out, catches Alexi just before the smoke does bloom. One back from Wonderful. Erau 3 afară, intrau bine, na. Really have lobby control. You don't want to go ramp late if Woxic's holding it like this. You're really struggling to get past that. Madge is worried about Yard, understandably. Oricum, la cum pică smoke-urile, cred că le dă cineva, le dă pe amândouă. Just trying to give them an option, or at least he was thinking about it. It could have been something they could have worked with, but I think that would just allow the smoke to fade over at the door, which I believe it has, and now they can just try and aim map out. So this is the best option that they have available. Steps are heard. They have to play ahead of this. Oh, that's a meaty nade. Yeah, JL should be dead, and there's double spray from Centaurus has won them that round. Not far off on the wall bang. Wonderful. He's going to get run down. Mai e unul perfect weapon for the job, and even closing that gap from behind is Woxic. 9 HP. And they've heard the ascent. Woxic might catch him. 7 seconds. We've already had Magic go down after time for $0. Well, oh dear. Wonderful. Might not be long for this world. Woxic's the only one that can get close. Obviously risking the AWP just around the corner. And Woxic removes Wonderful's AK. That's $700 left over for poor young gun Wonderful. Oh, that's so well played. The fact that he had to walk, right? You don't want to be running, giving him the sound cue for the pre-aim. Da, mă, ceva îl ratează, to mask your steps, and he just catches it. And this is on a timer, obviously, right? Emma trying to get across, but now this disbursement of smokes. Maybe that's one of the reasons that you don't see too many deep smokes anymore, and this is it. Blink. I think he just thought he got away with it. Oh. And you lose everything. Whoa, that's a frame, isn't it? Well, down to a save at NAVI. Eternal Fire should be able to take the lead. This standard and most old-school smoke wall seems like it would make the most sense now. It's the shortest distance. Yeah. With the disbursement, maybe get you across a little bit quicker. Double incendiary. And you shall not pass. HE, bullets, and flame. I just think the key for this is Eternal Fire's proficiency, sorry, with the lower buy rounds and pulling those off. Again, the phase game yesterday where we saw a bunch of times as well, and that's what kept them in a lot of scenarios, and that's started the fire of this second half. They lost the pistol. They had lost both pistols in this series. They then lost the force buy, but saved it Galil. Calix did an awful lot of damage. He upgraded again. They had a 5-7. They had the save Galil, and then now since they're going to be looking at 5 consecutive rounds after these final 2 kills. Wonderful would love a plant. Wouldn't he just? I should be all right with the max loss. Yeah, but next for $800. Not to be snuffed at. How would a round feel? Impossible, I would suggest. Oh, look at their health. Wow, if Image just hits like a drive-by spam onto 2 of them, you would have a round in front of you, Centaurus. Cum era să-i tragă și lui ăsta? Și se întâmpla după să-i juca la 1-1. Oh, wow, that really could have spiraled. It was just Calix left, didn't have a smoke. Could have been very difficult in order to get that diffused through if Image was playing his cards right. But we're not going to get back into the guns. Wonderful's going to be able to buy himself one. You just keep going with this standard approach that from Navi. Obviously, you flubbed a few. The previous, a little bit more unlucky and well handled from Eternal Fire. Once again, will be on Smoker vision. Yeah, it really is, isn't it? Like this sequence from Eternal Fire. How many has it been now? 5? Yeah, 5 on the drop. All right, Bits throwing a smoke. I didn't catch you through the second. Yeah. Come on. Landed. Landed. It's perfect. Is he anticipating this angle from Centaurus? Bravo, boy. Great awareness and a good headshot. An opening kill for NAVI. At the business end of Nuke here, this Eternal Fire's pick. Bravo, boy, Mihai. Now they're operating at a disadvantage. Down the vents is Bacardia, acknowledging that the necessity for a rotation to the low site. That does just leave Madra on the top side, because at the moment there's rotations. Calix has dropped down towards B to help as well. Woxic has now taken the AWP over towards ramp. Madra trying to puff up his chest and seem bigger than he is as U2 teams in towards the top side. Rotation, remember, very far away. But you know Centaurus is dead. You know that Im is across. This pop them to top. JL just has to find Madra. Needs at least 2, you'd think. And with the help of Wicardia, somehow it looks great for Eternal Fire. This is awkward, but Bit dead as well to Madra. Holds on. There's his 3 in his solo defense of the top site. Now they're in lobby. What's Emma supposed to do? He's got to
rock in a hard place situation, and Woxic will close. Eternal Fire touching distance now. Oh, the coach loves that, and I think that heads-up play from Wukadia just to go dry, that's insane. He just comes up the vent absolutely dry as they're entering it towards the top side and causes the chaos that alleviates a little bit of pressure off the in-game leader. Uite ce s-a întâmplat, uite ce timing prinde Wukadia, asta iese din vent, îl prinde cu utilitatea în mână, ești nebun. To deliver some absolute bangers. I said he needed at least 2, and Xantares loves what he's seeing. Something we've seen repeatedly from Wukadia's gameplay is his affinity for that instinctual push, where he catches these timings. Another example for us right there in round 20. And he's willing to put his body on the line, right? He's not going to bait. He knows when he needs to take that type of a risk. And it is a risk going on the try. That's a big one. Yeah, Magic thought he could get away with just throwing out the HE, trying to set up his boys outside. And instead it's resulted in another early casualty for Eternal Fire. Tras fix numai pe lângă, ești nebun. They converted thanks to Magic and Wukadia. This time there's 2 across. Well, he's willing to take that fight. Wukadia's holding him, confirms Alexi B's presence. Problem is how do you get the bomb across? Wonderful is at the back of this, the tail of the outside pack. Really got flashes to do so. Literally no mollies or smokes available. Fortunately, Xantares has dropped back because this lower pressure is a possibility. Xantares very late to this. Needs to be cautious of everything. Bravo, hey. He's really warming into things now. This is high impact double from him and for NAVI. Well, that's how you get across. Force the rotation, completely take their eyes off of outside. But if they return to A, Wukadia, he's in main. Calyx is on heart. Dau flash mult ăsta. Really doing? 38. You're overthinking. Walking into Wukadia. He's held firm. He holds fast. Great shot out of Wonderful. Bravo. Wukadia. Top site is theirs. Bravo, Mihai. And it's just Woxic's AWP. That could have really gotten out of control. Very impact. So some fortunate Very shooting much impact. Let's go. To right the ship, and it was just Woxic to try and retain this AWP. But these are the kind of rounds we expected from NAVI in the sense that, oh, it hasn't gone perfectly, but their individuals have bailed them out. You know, IME has found 2 incredibly high-impact solo frags, and then this one there where Wonderful hits a cracking deagle shot to get them into that top side. Ce bani au ăștia, bă, incredibil. Cumpără toate rundele astea. So yeah, Maja taking a risk to try and throw that nade out, gets caught, and this is great from Ima, right? He's down there with a lot of space. He has a very big job to do to try and relay information and win that type of a fight, and the rest of them can explode as a unit. They'll take the round to reach double digits. Scoreline now 11-10. Cum îi zice Blade în situația asta? Don't afraid to mistake. Ia zi vine Andrei pe chat acolo. So NAVI put up a bit of a dam, and how long can they keep Eternal Fire at bay? It's going to be the second tactical timeout. Ce vrem, am fost un pic afecat la început, am ager la câteva greșeli așa, dar acum dai seama că nu-l țin degeaba în echipă, nu? Și din nou, e super important în igăle ce aveți. Au încercat fără el, l-au dat afară la alea, până la urmă au trecut peste toate orgolile și au făcut cea mai bună echipă posibilă. Adică mă refer la Majer, Calyx, Woxic și Xantares, că na, ăștia sunt l-au luat și pe Wukadia asta tăgat și e bună echipa, e completă. I think it's going to be the immediate response to a round that you've won in that fashion, and I wonder because we saw Magic anchoring down towards the top side in the previous with the rifle. We just saw double up, so where are they going to use it? I imagine one will still be the yard AWPer. Will Magic now post up towards ramp? Nu știu dacă se așteaptă la asta. Yes, he will. Round 22. All to play for. EMS starting a campaign once again towards the yard position. Molly's that deep potential push from Xantares on yard. Ia mă, e solo afară aici, un baftă, gen talentul lui cum ar veni. Dar n-au și ăștia sniper, cum să-i tragă ăsta aici? Se așteaptă, îi dau flash. Se așteaptă, îi dau flash, Alexi. Maja, nice. Avoids the flash, but they avoid his bullets. Now it's really not comfortable for Maja. Trying to retreat. Throws out a bait. Throws out a nade. Bit gets low. Xantares is there in support. Lexi hears this rotation, faking sound cues. Xantares hoping to find an opening kill all the same. Boxy, they're open hot. I'm not sure they'll be ready for this. Yeah, returning after your trophy campaign, it could end badly. That's a very good flash onto JL, but no push on it. 45. Mă, utilități deloc, nici ăștia, depinde de dueluri acum. Wonderful just trying to contain the lobby push.
Yeah, they come into the Bravo, Wonderful. What a shot from Wonderful. Woxic doesn't even have a chance to react as Jay Bravo, bă! and they trade off nicely into the top. Come on, NAVI! Bravo, bă, ce rundă frumoasă! Yeah, beautiful play, Wonderful. That is massive work from him. Bravo, bă! Threat, Jay also swinging in towards Squeaky, so aware of the response from Wow. Fire. We tie things up 11-11. Wow. Now it's about the hunt. That was a costly investment to go for double orbs. Mamă. So they're already Cum aș starting to putea să investigate explic ce towards s-a întâmplat main, aici? up in the heavens. Că s-au întâmplat atât de multe lucruri. IEM care a făcut fake, s-au întors toți la rampă, i-au dat flash-ul ăla, după care au făcut strafe să tragă, i-au dat două molotove. A făcut ăla pic de pe cutie, s-a dat în spate Santare, s-au făcut un pic de presiune la rampă, s-au întors, i-au ținut, i-au făcut double pick ăla în cabană, după double pick la ușă. Voi realizați câte lucruri s-au întâmplat într-o rundă? Marfă! Marfă! Frumoasă runda asta. It's important they saved that AWP. Of course, such a heavy investment into this one for Eternal Fire. Badger brings it through. Oh, look at that. The double mollies landing in. Nu mă refer gen ce s-a întâmplat toată runda, gen au făcut fake afară, bam bam bam, presiune un pic, după care au luat rampa și cum au luat rampa, după cum s-au întors, cum alea, aia zic, let's go, dar de ce are Mac ăsta, dau rush runda asta, mi-e rău? Ce a dau rush? A, nu, a aruncat Mac-ul, doamne. Am crezut că dau rush și m-a zis că avea Mac ăla. Having a look right now, it does look like that might exactly be the case. Madger, is he going to ask for an M4, or is he going to buy an SMG, save money for Woxic into the next? It looks like he'll be asking for the M4. Și dispără tu pe stream oficial, băiatul. Lol, înseamnă că se dea rush. Mamă, nu cred că și-au dat seama câți bani au ăștia aici, nebun. Towards the front. So is he going to try and cause a little bit of chaos here as a knockout blow to secure 12 for NAVI? We're about to find out. Do they want to do a quick smoke wall? He goes quickly across the secret. Do they want to blow open Squeaky, or does he want to run out hot? Well, those are the questions that need to be answered as we head into a very important round. Loss bonus for both teams, 2,400 going into the next and last. I'm very intrigued to see what this Mag 10's got in store for us. He's going yard, so does he want to try and cross secret quickly? Nothing fast. They've just been stalled out towards the yard position. An aggressive molly, the smoke wall missed. Oh. Iar au arătat smoke-ul. I mean, just as you highlight, this is a very important round and a miss. Bă, ăia pe HLTV au scris că Mihai ratează smoke-urile, dar sunteți 100% convins că el dă, că nu m-am fost atât, mie mi se pare că el mereu are smoke. Adică ea pe HLTV au scris că au ratat el, dar gen au fost cel puțin 2 runde în care el avea smoke și n-a dat. Woxic knows nobody's cross secret. It's good information, but he's currently out of the play. The timing of this. They're ahead of it though. JL charges through. He has slipped the net. Not can't adjust. Mamă, flash-urile prost timing-ul aici. Clearing that. A double kill on top of the bomb site. Neyman needs to reload. And Tara swings and takes down his Wonderful, and it's not looking good for NAVI as Eternal Fire set to convert in the last round of regulation. Ai. Okay, well, look, if you're not going to be able to force any of those rotations, then the top aia pe HLTV au scris la live updates că el a ratat. Missing the smoke walls, then that's one way that the information will continue to flow for the CTs, and they didn't actually press anybody outside to see if it landed properly or not. Blade seems like he's having a one-on-one with Imma here. Okay. Definitely a message that he needs to get across, and quickly, because that timeout coming to its conclusion. And they need to take this to overtime if NAVI want to try and snatch away the map. Not going to be done easy, but they were just shut down. No dramas for the Turkish side. Eternal Fire. One step ahead. Ia zi ceva, ce nu-mi dau seama, ce că n-ai cum să înțelegi și ce Blade. Ori a făcut ceva greșit Mihai runda asta, ori n-a dat flash-urile bine, ori cred că el nu știu ce a făcut exact. Că au intrat ăștia nași și el era departe, era pe casă, undeva pe acolo, căra. Big round ahead of us. JL. Early util. Pressure applied towards main and Zentaris. He's just bringing the fight straight to them. JL deleted and he's not stopping there. Charging in with Madger's help. They've taken full lobby. The NET roof. This is to throw a knockout blow. Wow. NAVI. But Eternal Fire's map getting shot from the T roof at 1 minute 30. That's one hell of a call. One hell of a play. Look where Calix is right now. He is a CT. Bă, nu-l vede. Wow, 4-3 user, nu-l vede. Clears him out. I couldn't quite believe the aggression they just threw into the mix. I think NAVI are very lucky that Bit went for an all-in play as well. He dropped straight on towards main and jumped around
towards the heaven position. He actually got a one-on-one against Woxic. Woxic wasn't ready for that at all. So Bits actually bought them a lot of space and caused issues for Eternal Fire. Because if Navi were just very heavy in lobby and didn't take any space in yard at all, they'd be screwed right now. So I like the tenacity of Eternal Fire to go for such a play to get themselves to 13. It set them up in a 3-on-3, and they're currently rerouting. Bit at range, chip down. Oh, you'd have loved that kill. Makes it awkward now. Brought low, and they have that info. They're essentially all over towards this hell and heaven position. So if the bomb starts to... Oh, just doubting for a moment. Mamă, ce fac ăștia acum? Că ăsta are super pare full utilități. Heaven position. If they try and just cross, he's been spotted out. Next he gets across, they're going to try and take this bomb down lower. Cardi is already on B. Fast responder. Can get to clock in time. Single door, I guess they're going to throw out a smoke and try and go backside. He should know the pathing here. This is Wicardi's chance to secure the map for Eternal Fire, and it's a perfect headshot. Takes down Imet. Just bitten Alexi, trying to get that bomb down now. If they can just spam him, Alexi at least gets away with that. Bomb is planted, flames burning him down to a crisp, to a cinder. There's nothing left for Navi here. Helpless Bit in the clutch. He's fortunate they haven't held the defuse. He's going to be flustered though. Comes on in. The first is all he finds. And Eternal Fire will take Aoleu. It's their map pick. O să fie show, băi. Round of regulation. You can see that that's flustered Blade. E Fearblade, ești nebun. E Fearblade să mor. Mamă, nasol, atâtea smoke-uri crește rău, bă. It's bad. It's bad. It's bad, deci nebun, la trebuie nuke? Bă, chiar începeți cu la trebuie nuke? Asta au ales adversarii, frate, asta au ales adversarii. Cum ai că la trebuie nuke? Harta adversarilor, urmează harta lor Miraj. Stați un pic 2 secunde să iau lista, să facem giveaway-ul la clan. 2 secunde. Chat, deci. Hai că ne uităm acum să vedem cine a greșit. Da, pe hâlâtă, bă, cred că dacă i-au ziceau, ești nebună. Bun. Deci, ăștia sunt toți oamenii care s-au jucat la clan. Da? Sunt toate numele aici. Până la numărul 5263. Atâția oameni au fost luna trecută care s-au jucat. Da? Toate numele pe aici. Nu mă pune să vă caut numele sau ceva. O să... mă rog. Văd că de la numărul 2, cum ar veni, da, mă rog, e problemă dacă... Vedem ce număr pică, bine? Random.org. Deci, pentru cei care se întreabă pentru ce este această tombolă, în fiecare lună, pentru cine se joacă un meci în clan aici, linkul este primul link de descriere, un link aici în descriere sau se mergeți la un reclam pe chat. Aveți clanul acesta JAXY Legion, sunt 41.000 de jucători, este un clan cu premii unde vă puteți juca CS2, cu anticip, cu sistem anti-smurf, cu tot ce vreți voi. Sunt și admin, dacă vă supără jucătorii puteți face etichete, vi se pune elo, vi se pun punctele în liga în care vă jucați. Eu, de exemplu, luna asta n-am sunt în nicio ligă că n-am jucat un meci luna asta încă, dar dacă vă jucați în Silver, League, vi se pun punctele exact ca la party normal, doar că puteți face party în clan. Iar toate persoanele care joacă minimum meci în fiecare lună intră în tombolă cu un monitor de 240, monitorul ăsta este. Y2530, ăsta e monitorul. Ăsta. Bun. Cât era numărul chat? 5263, să vedem. Random.org 5623. De câte ori extrag? Da, minim 2, ok, pun de la 2. Oricum o să pice 1 și dacă pică 1... Votează cât să extrag. Nu mă, e de la 2 la... Stai că am mai discutat. Nu, e bine, e de la 2, de la numărul 2 la... Chibi 263. Păi și ce, nu e bine? 5263, 5263. 5263, ok. Ok, Fer, am scris invers, ok. Pregătiți? Pregătiți?
Ce ați votat aici, chat? 300% o singură dată. Ok, o singură dată. Bun. 5025. $5.025, nu? Nu, DK. Nu, DK. Hai să anunțăm aici pe feed. Felicitări. Nu DK. Cred că ele pentru multă Lenovo Legion. Legat la tombola de luna ianuarie. Te vor contacta ok. M-am uitat 2 runde din 3 și Mihai a dat bine la alea. Cum te-ai uitat, mai la demo sau ce? Ia vezi că pare că e întorc complexity ăștia, dar de fapt nevermind, au luat, era 8-5 și păreau că e întorc complexity, au luat ăștia la eco și acum ai 9-5, 10-5, poate să-i bată Falcons ăștia. Poate să-i bată Falcons ăștia și pe Anubis se joacă. Bine, Falcons ăștia au 0 din 3, dar au și ca competitiv și cu Vitality și cu Face, nu-s fraieri. Se vede pe radarul de la EMO la cine vezi smoke, la cine se vede smoke-ul? Ia. Bă, la Antieco parcă au dat... A, nu, au dat smoke-urile când au pierdut runda, mă. Au luat runda asta, a murit ăsta și aici, runda următoare au dat smoke-urile aia. Asta, runda asta au dat smoke-urile. Deci și mea are smoke. Uite, mă. I mi-a dat un smoke gen peretele cum ar veni. Uite, a dat un smoke și după a mai luat încă unul, dar gen nu l-a dat din bază, uite-l. Sau? Ia. Dar aici nu-mi dau seama, nu cred că a fost zidul de smoke ratat, așa rând asta aia. GL și Wonderful au dat smoke-uri, ok. Da, mă, GL și Wonderful dau. Și cred că GL l-a ratat, a? Uite. Uite, ăsta de-l dă GL aici, ăsta pare că e... Îți pare mai în stânga cumva. Și al Wonderful pare că s-a dus, sau? Aba, nu-mi dau seama, depinde de traiectorii. Thank you for catching that, guys. I appreciate it. We wanted as you suddenly sit up 9 as he rotated so long ago. Bit doesn't have the health for this. Now 5 nu dau seama. Uite-te la numărul 8 și apoi pe radar. Pe numărul 8 e Wonderful, nu e Alexi. Gel a dat bine, ia să vedem. Numărul 8. Hai, smoke-ul ăla de la David, a? Da, mă, Sara l-a ratat, Wonderful. Ok, da, e mai ușor de pe radar, bun. Runda asta, așa, s-a pierdut la eco, bam, bam, bam. Runda următoare iar au dat acelea smoke-uri, nu? Ia. Păi și runda asta n-apare, mă, că a dat el smoke-ul sau? A, ba, da, iar l-a dat el, a? Iar n-a trecut smoke-ul, iar a picat acolo. Deci l-a ratat de 2 ori Wonderful. Ok, și pe hâlătă, bă, au scris că l-a dat e-mail, ești nebun. Frumos. Frumos, hâlătă, bă, ăștia full anti-români, ești nebun.
Dar nu l-a certat de aia, mă, l-a certat la runda aia, nu-mi dau seama dacă el, la runda aia când au făcut ei ceva, ori trebuia să facă ceva IM fake afară, ori arătat, dar nu-mi dau seama, că nu avea, nici n-avea cum să-și dea seama de alte chestii aici. La runda aia, la ultima rundă, nu știu exact ce a făcut, o să mă uit exact să văd ce a făcut, de ce l-a certat. Bun, și a mai fost o rundă ratată, nu? Sau aici au făcut pauză și aici după le-au dat. A, nu, a mai fost o rundă care, la nu mai știu ce rundă. Da, mă, Wonderful a fost. Wonderful a ratat asta. Asta este pana mea. Cum adică a făcut bait? Păi n-avea cum să facă bait, mă, că el era pe casă, ești nebun. Dar nu cred că... Bun, sau la rundele astea aici, a făcut entry game de 2 ori afară, bam bam bam, ok, la la la. Și s-a mai ratat la 12-11, iar s-a ratat smoke-ul. Cred că la 11-11, mă. Aici sunt smoke-uri afară, uite. Da, aici sunt smoke-uri afară. The magic carries the aura, and the aura is very to see what this Mag 10's got in store for us. He's going yard, so does he want to try and cross secret quickly? Nothing fast. They've just been stalled out towards the yard position. Nothing fast. Care smoke a picat ăsta? Does he want to try and cross secret quickly? Stai că nu-mi dau seama cine l-a dat pe ăla. Does he want to try and cross secret quickly? Nothing fast. They've just been stalled out towards the yard position. An aggressive volley that's fast. Să moară Jean, îmi dau seama cine l-a dat pe ăsta, cum a greșit. Cred că bită. Nothing fast. They've just been stalled out towards the yard position. An aggressive volley, the smoke wall missed. O să arat, nu știu. I mean, just as you highlighted, this is a very important round, and this smoke wall might limit your options, or at least give your info away. Da, nașpa, ești nebun, nașpa. Și asta în ultima rundă, de ce era supărat? De ce era supărat la ultima rundă? Ok, s-a pierdut runda asta, n-a mers fake-ul, nu știu ce. A, la asta aici l-a certat, mă? Nu, la 11-11 l-a certat, ok, și la runda asta... E 1-0. Au ieșit doi din hat și IME. Bă, ce aveți, mă? IME era pe casă, ești nebun. IME a dat molotovul. Gen, nu înțeleg de ce l-a certat pe IME. De ce l-a certat... Nu înțeleg ce a făcut IME, că gen, IME a dat molotovul. Uite, nu știu dacă observați. O fi greșit molotovul, nu l-a dat de trebuie. Uite, IME e pe molo aici, dă molotov pe cabană, standard. Bă, ce să iasă lei din squeaky, bă, voi nu înțelegeți, ești nebun la cap? Păi, asta zic, gen, n-aveau cum să-l dai acolo decât pe cabană. Asta zic, păi asta e runda, bă, dacă după runda asta îl ceartă, că după să te meci, uite. Uite, vezi? Aici ce să mai facă el, ești nebun, că el, gen, au... Uite, a dat molo, că n-a dat flash sau ce? A dat și flash. Poate n-a dat din prima, n-a dat molo și... Sau nu știu care e faza. Poate n-a dat flash el primul sau ce. Poate că n-a dat flash și a dat molo. Așa, a dat molo. Oricum cred că trebuia să mai avea un flash și au dat doar... Și care, ce combo a fost aici. Uite, au venit târziu flash-urile. Da, poate a fost late flash, nu știu. Poate, da. No, nu trebuie flash după molo, nu. Trebuie molotov, îl miști la după cabană și când în timp ce îl miști după cabană, atunci îi dai flash. Primul lucru pe care i-a zis lui a fost the smoke. Rata flash pe lângă asta, el tot rata smoke-ul afară, trebuia să-l dea cu red box să ajungă aproape de main și se ducea prea aproape de secret. Da, mă, nu știu.
Vom afla poate într-o altă viață. Da, mă, nu cred. Zidul de smoke-uri pe care îl dă Mihai, nu cred că... Vedem, nu știu ce să zic. Hai că începem într-un minut. O bag pe playerul ăla. O bag pe playerul ăla. Da, nu știu exact care e faza. Dar nu era dat smoke-uri în spate. Poate... Bă, e o opțiune. Adică ce zic băieții pe chat acolo e că există o opțiune în care... O variație în care... Dădeau... Cum îi zice... Dădeau două... Nu, i-au întors Falcon să mă dau o hartă. Există o variație în care dădeau două tipuri de smoke-uri, știi? Și poate din cauza, nu știu, poate a ratat sau n-a dat o utilitate, ceva, nu știu, habar n-am. Noi dau mesaj. Adică dau mesaj după meci. Dar fapt, n-are sens, mă, ce e? Întreb, deci auzi, mă, de ce te-a cetat ăla? Ce sens? N-are nicio sens. Nu a dat flash, a uitat? Probabil, na, cine știe. Nu ne-am uitat la statsuri, bă. Uite, a avut 1.09 Mihai. A fost o hartă cu impact, ești nebun. 1.09 Bit a avut 17 cu 14 și a avut 1.09. Wonderful 1.24. Santares 1.35. Calix 1.08. Restul toți negativ. Bă, a avut impact imediat, gen, cred că a greșit el ceva acolo, ori a dat flash întârziat, ori oricum. Harta asta... Ferească Dumnezeu, ce greșeli ești de bun. Dar mi se pare incredibil că nu știu cum e posibil să le permită Blade sau nu știu care e faza, că e vina lui sau așa, dar să nu aibă utilitățile astea un point, gen și pe Ancient au greșit câteva utilități și pe... Na. Întrebare pentru podcast decembrie. Cred că aude ce zic în timpul ăla. Haide, băi! Hai cu București, băi! Mamă, intră B și sunt iar ăștia. Iar sunt 100 ăștia. 3, mă rog, da. Na. Scrutiny early, and just like that, 3 frags are on the plate. They take all 3. NAVI. Come on, you NAVI! Opened up this pistol round incredibly convincingly. Yeah, that seemed too easy, didn't it? Just a smoke over towards short, one towards the market window, a couple of flashes, and in you go. Even with that 3-man stack from Eternal Fire, Zantara is still going to have a look. No shame in having a look. However, everything is covered off. Nice, come on. With your Kevlar intact is something. Intre la pistole, da, bă, greșel mare, bă, așa, au luat și el la eco o rundă, unde Gel mi se pare că a făcut overrotate la runda respectivă. Au ratat o grămadă de smoke-uri. Pana mea. N-are nimic. Are și spawn cu IME? Cred că vine Ando și ceva cu spawn. IME 09 rate, dar nu i s-a părut că a fost mort pe New, că a avut niște fraguri de impact pe Tero afară, a făcut de vreo 2 entry, mai a făcut și pe CT niște entry-uri, cred că a vreo 4 entry-uri overall așa, entry fraguri și pe cantă și pe Tero așa. Au fost niște mid-round-uri de-astea în care a pierdut niște dueluri, da? Mai ce să faci, mai și pierzi, mai și câștigi. Da, 1-0-9 e ok, adică... Not bad. So window smoke, top cat smoke, flashes over mid. They're going to get wonderful after the top mid box. As Alexi with a boatload of util as Madja mounts up and takes some B space. Bit. Mamă, fii atent că știu pe Mihai în under și e counter-ul ăsta, e counter-ul. Bravo, băi, cât de cred sunteți, incredibil. Meciul trecut au fost full, doar cu email abe, full în continuu. Acum a venit și Blit un pic să mai și arate pe aici un colț, o alea. Frumos. Mamă, dar ăștia chiar forțează în fiecare rundă, mă, incredibil.
The timing is everything, as that's also allowed Eternal Fire to rotate over as well. Nu, stack B, dau un stack și sta în spate. Of Woxic, and he might even catch Alexi. You've smoked them off. Perfectly delayed. It allows you to play a forward position. Do they reroute? You've got time. Woxic's even flanking this mid player. They're going to wait out the smoke. And oh wait, if Emma searches A... But then Woxic can still cause chaos. Yeah, if you try and pivot back. O să moară aici Alexi. Chance now. He needs to strike. He's got Alexi B in his sights. Getting away from him now. Oh, and a jumping Alexi. Still controls the spray, but allows him to trade. And Zantares, FAMAS, worse for wear. Calix boosted on the box. Needs a queen headshot. Does take the first. The second. Bravo, baby. Nice. Difficult round, man. Difficult round. Yeah, still very shaky and scary. But I think Alexi got that kill from forțează-și în continuu, ce balcony, right? That was Woxic ce căuta asta în con. Mai și pierzi, mai și câștigi, de exemplu, Vital, dar da, bă, ce aveți, mă? Aia, bă, oricum, gen, e clar că sunt niște chestii de rezolvat aici, că și pe Ancient au ratat niște utilități importante și aici pe Nuke să ratezi smoke-ul ăla în continuu. E clar că sunt chestii care se ratează. Dar, na. Bravo, JL. Bravo, hello. Asta e beat în under, ok? Ar fi bine un 5 în viață aici, să stăm niște liniștiți. Au cumpărat cam mult ăștia, sincer, aici. Și-au luat Deagle iar. Periculoși de oricare deși ăștia, dar să vedem. XK, dacă fac XK e singur ăsta la triplă, ea nu prea au cum să-l ajute, nu prea am ce să fac. Dom'le, când ai timp să dai sign, bă, la Steam-uri durează, frate. Sunt abia în iulie, august anul trecut la semnături și s-au dat 1500 de membri pe Argentina, eu pot să semnez 9-10 membri maxim, adică nu te aștepta să o să dureze, dar eu semnez acolo, na. They'll happily sacrifice a single Mag 10 if they can hold on to their rifles. Im has lost his AK, and those nades will ensure it's retrieved. Ooh, will it be retrieved? There we go. Yeah, Wonderful did grab it, got worried for a second in the flames. Două arme pierdute, tot nu e rău. Are cineva 7200 și pasea pe la. AWP for Wonderful, if that's how Alexi wants to operate forward. So it's going to be key to see what the call is. Dropping some guns across. It looks like it will just be very rifle-centric for NAVI, whereas Woxic, as mentioned, will have his AWP. Two quick smokes out of spawn. Cum ține Gigi, repetiție, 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 repetiție. Just the combo to help them get this top mid control. Woxic lines it up, lobs it out, and will deny the top box control for now. That nade had his name on it, but he gets away relatively unscathed. Still susceptible now to those M4 bullets to the head. Felt like he saw it coming for ages, didn't it? Brave from Wakadia, he's still just jiggling out mid, so seeing that Navi haven't actually grabbed any control. So if they think they're opening Gambit, Chat, mersi frumos pentru 6700 like-uri. 1000 recordul, dacă vreți să mai dați niște like-uri acolo. Ar fi tare. The bomb currently back over towards A on Wonderful. The push is still going. How far do you go, Zantares? If you tuck into this corner, you can hear steps through T-spawn. He definitely heard that. Oh. Surely not anticipating, this angle completely caught unawares, so a massive find from Zantares. Știi ăștia că e acum. And you're going to start feeling like you have to go forward. Going back, no longer an option. Woxic set for success, and he nails his shot onto Bit. He will go down. Wonderful fighting back. Calix. Around this smoke, he dropped for survival. Use it to delay, and there's a lot of other bullets coming down towards NAVI. A lovely find from Eternal Fire. S-a băgat ăsta. Au făcut schimb de utilități în bază, l-a auzit acolo pe Mihai. Calling the bluff on the mid control. Taking the space back, getting the early information and continuing to push with it. Zantares, this is the opener. I heard that step of Imma, a little bit clumsy. Not expecting anybody to push that far up, and you can understand. Retain the AWP for Woxic. See his shot and then traded. And the earlier damage that they've done, it's had ramifications against NAVI. They have been able to get out something resembling a buy. There is a Deagle in the mix for Imma. The rest have rifles. Will they be stunted here? That was a gap for Woxic to work with for a moment. Yeah, we've seen a lot of teams exploiting that gap, pre-aiming it. They're aware that the default smoke does leave one towards that side.
top left of window. Zentares, he is just going to keep jiggling it out, checking no crawls through the underpass. M-au luat toți nervii It's not possible someone crossed. Sunt bun, mă, și trenul afară. Cei n-au avut degeaba derby cu face. Bun și ei, na. Now, more nades could have Alexi B's name on it. They resmoke window. Still got 60 seconds. You've parked bit in B apps. You've moved JL away from A. And Macardia Bravo, Mihai. actually gets awkward for him. He has to back away. With him finding that frag onto Woxic. Gets a bit scary for Wicardia. Wonderful, nails his shot. Bravo, bă! The whole defense collapses. Omul, ce bucată ia de aici, băi, Vicadia sau cine era? Calix să le-a dat mare bucată cu Deagle-ul. Oh, păcat de AWP-ul ăsta. Mergea mai safe un pic. Asta, GL ăsta în fund. Just as it fades, Zentares. So ding for his troubles, but does get the kill. Era bun AWP-ul ăsta. And NAVI responds, so Woxic, da. was slightly compromised, but it was the biggest of Imma's Deagle that was the one that opened up the round onto the AWP of Woxic as well. That must have been quite the shot. Yeah, we might get to see that one in the replay. It seemed bă, ăsta moare aici. Initially. Calix nu moare aici, moare aici. When you saw it on the X-ray that this Deagle was going to try and fight his way out of underpass, it didn't look like it favored Imma. The fact he's pulled one off, and it does lead to that house of cards just tumbling down. Calix, ooh, he holds on. He's done a lot there on the exit. Might even manage to recover that AWP. Where to go? Nu l-a luat. Got blown away by the bomb. L-a bubit bomba, mă. Măcar nu l-a luat. Măcar nu l-a luat ăștia AWP-ul, ia. Oh, Zentares. Oh, low. It was a banger. Not bad at all. Steps into that. Removes the big green. And they have been able to facilitate one into the hands of Woxic. Zentares had enough money to do so, but he's very light on with the util. Yeah, so he only has a smoke. All right, Eternal Fire, you're 3 rounds in the hole right now. You essentially get a free crack here at Mirage. So Anubis we were discussing is the third and final of this series. Iar execunăm. NAVI were on a 5-map winning streak on it yesterday. Maybe they've addressed some of the shortcomings overnight. Se pare că i-au bătut mult în splituri în astea și acum ar fac execuna. Dar măcar e polarul la B, ceea ce e bine. Ăștia ce au acolo? 2 și cu... Bă, nu mai au utilități. 1 și 3 sunt la B și ei au 2 și 4 ăștia n-au utilități. Dacă le dau molotov aici, îi bagă la balamuc. Mă, vezi că e bun colo. E bun colo aici. Torres tries to destabilize them early with some bullets down range, puts bit low on notice. JL needed to win that duel. Calix is looking sharp today. And combined with Bacardia, they've managed to make it a 4 versus 3. Hits another dink. Wonderful operating on just 16. Sure, it's a 3-on-3. Would have loved some lethality, would have loved a plant. Alexi B, those smokes are up. Now is his chance. But worried about a potential push. He's got Emma housekeeping that. Doubling up on CT. They don't have that space either. Still no plant. Gives it a go. Spam comes through from multiple fronts, but does manage to get the code punched on the reload. Man, good awareness from Emma. Coming in, that double CT hold. They know it's a bit of a dark spot for them. They don't have that control. Pre-aiming is Alexi. Bravo, bă, Alexi, bun. Mamă, uite, era pe tomberon. I-a făcut-o pe aia cu gunoiul! Zentares' priority as this gap, this hole, as you described it, gets bigger. I'd lose this as well. Emma's already starting to cut him off at the pass. We can see it with X-Ray already tracking, looking through the murder hold to see if Zentares wanted to creep back, and he did. Emma, a very impactful round there. To get 3 in total. Hai, bate aici, mai supărat, dar... Mai supărat, dar... You are back. I think the fact that he pushed through the smoke, hearing all those bullets being unloaded mai supărat, dar you are back. Gata. He could deny the plan. Essentially gave up his life by doing so. So great work, because the opening exchanges did fall in the favor of Eternal Fire. Both Calix and Wacardia won their initial fights, but then isolated the smokes, the execute. It was doing the job it was destined for. Chiar așa a zis. 10 for Alexi. They're likely up against some pistols here. 4 Deagles and a 5-7 for Woxic. They've gone for full mid control. Ooh, Cardia, he had an idea. Just mistimed it a little. I thought this is where you're essentially allowing your players to play. It's like a free day. Oh, and he's having fun with his free time. Takes down JL on the D. Wow, Imes just tap it away. Wasn't expecting Madjo, a little late to react onto that one. Knows he's trapped towards the site.
pressure applied by IEM. This is another round which we can start giving him credit for. He's even nearly taken down Centaurus as well. Mă, dar o dă pe Miraj. Nu se dă în spate pe Miraj, ești nebun. Pe Miraj în față, mâncați-și curata. E așa, pe Miraj. Hai să vă arăt eu cum e pe la București pe aici, băieți. Pe bune. But it is a bit of an eco bash. You'll still take them. And necessary shots, especially after Wakadia opened up the account with a nice deagle shot of his own. Yeah, and not falling into that trap of kind of playing scared upon the early disadvantage. We talk about like dictating the tone as Moxig just looks away and back again. They're going to thrust into him. They're actually going to molly. It'll be quite interesting now because they've taken a decent amount of damage. They need to get away from this bomb. Uite cum se uită unul la altul. Should be fine. Mamă, Alexi moare. Moare Alexi. But we talk about confidence and we talk about a team like dictating the tone of a game. These things need to go hand in hand. But you need to be looking for fights that you want to take, right? And that's especially so when you have an AWPer, right? If your AWPer is like, I've got this spawn, I want to go for this duel, you can set them up to do so, and then they find that opening, that's great. The whole game plan obviously can't be based around that. But if you're an in-game leader and your AWPer is taking initiative, that's really good. Same with the riflers, your space takers, they want to send them in. And then otherwise, you can just use them like chess pieces and hope that you can play with the... Is it just me that keeps happening? No, that happens to me too. Okay. I just assume that no one else can hear it, so I don't want to sound crazy. Alright, it must be the network though, because the whole thing dies. Yeah, it's bizarre. We just kind of can't hear each other for a minute. Yeah. Haide, mă, că arată bine harta asta. Well, it wasn't happening until they moved the setup downstairs, was it? It was. It was for me. You see, they fixed your monitor. Yeah, it's looking You know what great. they used? They took the duct tape off and they used some cable ties. It's quite the contraption, actually. Yeah. De ce zic că a strică ei mei arătați smocurile? Nu știu. Așa a scris pe hârtie, văd, dar n-a arătat el smocurile. They got a little bit stressed on Nuke with the double ops as well, didn't they? Maja. Only one kill to his name. That's Centaurus, though, just charging up mid. Sometimes he just takes these rounds into his own hands, had the spawn, takes initiative, and takes the head off of Alexi B. However, this IEM push. Bravo, bă, eram sigur că se bagă din prima prin smoke aici. He's making his moves, and he hasn't stopped. He's continued to push, trying to force the issue. Calyx jump spotting, Maja onto JL, the AWP now revealed. Another pressure applied. He's got 3 players looking his way, and it's just Maja here. If Wonderful can find it, the opportunity, that would have been round-defining. Instead, though, a missed shot. Bit could get, well, if Bit had the bomb, they could have tried to apply some pressure towards B. Now it's going to be a much tougher task. Emma can hear a lot of footsteps and rotations from this position if Eternal Fire allowed about it. But Wakadia knows this is a possibility. It's all going to come down to the timing of when Emma wants to initiate. Wakadia silent. If he makes a sound cue, he's a dead man. And oh, perfect. Well timing, bro. And now rotating over towards B, so they're ahead of this 40 seconds. Navi have to go for the finish. Oh. And Maja is going to hit one with a flick of the wrist. Yeah, rolling back the years. Maja the sniper. Magician save. And Wonderful the saver. 28 seconds, wants to hold on to his investment. Quite stop-start this half, right? The fights happen, we pause for a moment, some space taken, another flurry of kills. And Eternal Fire will be getting their second on the board through the double. Trecea Wonderful-ul... Ăla era gata runda. Deci, dacă Wonderful nimerea shot-ul ăsta aici pe Magier, ăsta murea, bidul la site-ul. Imei era aici, avea toată rotația de balcon. Wonderful îi ținea pe aici, erau chill. Cred că era chill răul lunda, adică era un avantaj mare ăștia că era gata neapărat, că n-aveau bomba, bomba era în bază. Dacă Bit avea bomba era altceva, dar așa era greu. So, you know, we don't see too many head-to-head AWPer duels, but this is one that you should feel quite confident to take. Maja with 2 big kills in this round. Yeah, maybe not if he keeps hitting shots like that, but that's a big one for Eternal Fire. Trying to stabilize in this half, and a convincing one with 4 bodies still up. Let's see what the go is. No insta-window, the smoke coming out of spawn late, so... Mamă, chat aproape 7000 de like-uri, let's go! Hai mă, că ne bate recordul de 2000. Facem 1100 azi. The amount of space, he's already across... Oh, Wonderful's caught a whiff. He already knows. And that should be communicated to Navi. They can work around that as Wonderful. Bravo, bă, bun. Takes down Zantares. That's an opening from Navi's AWP. Oh, look at the rotation, just everyone's heading straight to A. Straight to A. Yeah, and you can see JL even has the bomb in that direction right now, so this could be quite a gamble, quite an effective one if IEM doesn't cause chaos with once again another IEM push past the line of sight.
All these backs are turned. Ricardio not actively searching for jungle. Now Calix taking fights towards the ramp. JL will win his duel. Maggia distracted. Bravo, wonderful. Hits it. Nails it. All the way from Catwalk. They're not going to let you go. Bravo, bă, nice. Frumos. And prayed they'd be peeking him unawares. And instead, it's going to be 5 alive for NAVI. Oh, he's going to wonderful here. Catch him on the cross. Wonderful. Removes everything from Eternal Fire. Bravo, bă. 7-2, let's go. Sweep and frustrations. This one is getting away from them quite quickly. Absolutely outclassed on Mirage so far. A great T-half from NAVI. Nu, vezi că l-a ratat Wonderful de vreo 2 ori, Beat l-a dat odată bine și poate l-a ratat și Beat o dată, dar Wonderful l-a ratat de 2 ori. Oricum ceva a fost o problemă acolo. 5 în viață, da, contează și economic. Contează, uite, n-au mega economie. Oh, n-au mega economie NAVI în punctul ăsta și atunci contează și asta, îți dai seama. Ia ne-i dus Avicadia. Ia ne-i dus Avicadia. Ia bulanul ăsta, Alex. Use that HE as a bit of a cue to put a couple more down range, finishes him off. Wow, with the number advantage, you have to confirm this one. Eternal Fire rounds are hard to come by. Yeah, this is a really solid opportunity gifted to you by Xantares. Re-smoke window from Imet. Ricardi is currently like maneuvering back towards kitchen, I suppose, ready to react if Xantares hears or sees too much. Facă splita, nu e rău, nu prea mai am utilități de Polarul B are, ok. Nu era runda. Aici duelul ăsta e important. O, îi face timing bun a avut, bă. Bun. Fair, nu e rău. I think he was just trying to make sure he was on the right angle, but timing favors Bit on this one. So it was a 3v5, and it's Woxic this time on B. Wonderful did go looking, went searching. Bit next victim, it's Ricardio on the rotate and just JL up the ramp. He knows he's in trouble. However, with 2, make it 3! Quick kills out of JL. He has miraculously made this round doable. The smoke's perfect as well, but the bomb is not with him. 20 seconds. Woxic in the duel. Knows where he was. An impossible clutch for JL. Maybe he can get away, maybe he can get to B, or instead he went straight into the so close to beautiful. Era mai aproape B-ul aici la 14 secunde. That really got a little too scary a timeout just to think about that. Nice try, Jill, nice try. Yesterday struggling to close out the clutches, this time a very important one to do so. It's a great job from Woxic here because Xantares felt like he did an awful lot of work. This is the kill that Woxic was able to make, just transitioning. Wonderful wasn't ready for that type of a peak with this JL triple. What a beautiful sequence. Couldn't make good. The time was a problem. And yeah, Xantares could probably cool those frustrations down. They've taken 30 seconds to do so. A tactical timeout still because even though they won the rounds, the finances are still looking somewhat bleak for the Turkish side. Yeah, I mean, that JL round, I mean, it's going to feel bad, but it could lead to a little bit of an easier time here in this round. As you highlighted, it's not fantastic. No one wants to be Dacă iau runda asta, NAVI o să facă 9-3. No, and this is the thing. Eternal Fire, they obviously have to shove all in and get the best they can, but already feeling, you know, outmaneuvered across the map. It's very pitter-pattery, isn't it? It's like a dripping tap at the moment with the way these fights are coming. N-au bani deloc, bă, și cred că au bonus 2000 și ceva. Runda asta pentru NAVI ar fi aur, ești nebun, ce ai. With Xantares thinks better of sticking around. Woxic, active. Already holding a powerful line in the B apartments. Frees up the riflers to work their magic elsewhere. Jumped across. Uite-l pe Beat ăsta, ce mamuță. Ricardia could be the first man tested in this round. It's not an easy duel. He actually tried to turn the nade. Still gets 1. I think that's admirable, considering 3 were coming for him. Xantares, some audio cues and a rotation required. Maggia slips to B, ahead of the push. Wonderful boosted up. There is that Woxic orb you've got to get past. Greu pe la ce utilități, dar nu e imposibil. O să-i mai lase acum să... Da, dar nu se ducă niciodată. Uite-l pe Calix ăla unde e. Nu se duc niciodată aici. Și Xantares ăla urca pe cutie și poate să vină în ladder înapoi repede. Dacă le verifică pe ăsta aici așa lei, dar nu cred că îl verifică. Bravo, bă! Not a problem at all. That's just his third frag, Chad, but it's taken down the star of the Eternal Fire show. Well, they know Calix has to be towards A somewhere. He's gone looking. He's completely pushed the ramp. Ooh, JL power position.
And he's going to get brought down by Madja. It was just the legs exposed. Now it is a 3-on-3, and they're not sure where Calix is. He could be planting now. Little do they know, he's in transition. We was pushed up right now, maneuvering for Palace for the retake. Bit tucked in. Woxic working jungle. Head-to-head duel coming in thick and fast. Woxic, if he doesn't find this one, it looks like 8 is secure. Madja's just got to try and hold on to the orb. And it's not happening with Bit actively hunting. An 8th round for NAVI. Bravo. And the ramifications of so many deaths combined now with a NAVI round, this 12th, it's bleak. Running away from Eternal Fire. Agila, zice ce-am plătit ieri ca de alaltăieri. Looking more distant than ever. Deci live de la 1, nu, sunt live de la 2 jumate. De 8 ore și 8 minute. Mersi frumos, Sila, de 5 gifted-uri. Thanks. Milo Andrei, Judgment, Adrian Vitan, mersi de follow, băieți, palpitant. TMS, Îngeri, FIFA, FNC, mersi de follow. Dacă să nu dați un subscribe, ne ducem spre recordul 2000 de like-uri. Poate îl depășim astăzi, ar fi tare. Cine vrea să dea un like, să pună un story în meciul. Mă invit de asemenea, verificați descrierea, poate vă ajută vreun cod ăla de reducere de acolo. Nu se știe niciodată. And look at what Zantares is up to. He's got himself an AK, he's got himself a kill, and Calix has got 2 with the FAMAS. Of course, he even dings Bit. 9 HP on him. But cobbled together by trying to recover the half. And yeah, Zantares actually does get caught. Unnecessary. He didn't need to do that. They have a big number advantage. He's pushing to try and finish the round right there. Could have just stayed alive. Now the mind games begin. Bit's not moving a muscle. He's going to chill and hope that perhaps he's overlooked. Well, Madja has a nade. If at any point he wants to whack it in, that'll be the end of Bit. Okay, that does make things difficult for Bit. And Wonderful is heading towards A for now. Probably just letting him play, right? Just let him look around, work it out. Exact, trage lovica de aici, e bine rău, ce ai. Get a good idea of the setup. Powerful smoke. Is Madja going to fight on his own? You'd hope not. Now they know there's one CT from that smoke trajectory. Prioritizing the plant with that smoke still up. The nade we discussed. It's not going to do much, but that is Wonderful. Finds the CT player. He knows the bullets were coming from Connector. One's already pushed through, though, towards the jungle side. Bomb retrieved. 20 seconds. Worried about everything. Up on the stairs, not an easy shot, but that's Woxic pushing in. He's been spotted out. Wonderful's movement managed well. Managing his angles, sure, but 10 seconds for him to find nice try. It's Woxic to close, and Eternal Fire. Merge și o 4, merge, e bine un 4, ce aveți, e bine un 4. As Navi look to take us the distance. Come on, Navi, hai cu tale. Bă, nu prea se vede Mihai, are 12 cu 7, ce ai? Cum adică nu prea se vede Mihai? E top fragger la pauză, are 12 cu 7. A făcut treaba Mihaiță, pe partea asta. Mi-era dor de pauza asta aici, de la pauza asta de la... Măcar să n-avea aici pe dreapta. Pe dreptace aici. Falcon și Complexity joacă harta decisivă. Se mai dune sesiunea asta? Da. Pana. Na, ce să faci? Deci se vede mai bine pe Twitch? Bă, da, zici că ești prima dată pe internet SBM să mă arăși, dar n-ai poză cu stresul de la VCG din 2010. Mă așteptam să știi tu că Twitch are de când lumea și pământul codec mai bun. Pe Twitch se vede cel mai bine pentru că au cel mai bun codec de stream, dar mă rog, downside-ul acolo e că streamurile se păstrează doar 6 luni și nu poți pui video-uri ca platformă, dar pe parte Twitch-ul doar streaming face spre de YouTube, unde au și short-uri și podcasturi și clipuri scurte și lungi și na. Dar pe Twitch mereu s-a văzut mai bine, au cel mai bun codec. Chiar au cel mai bun codec, de departe. Dar și pe player-ul ăsta se vede bine, dar mai apare cât un purice, mai... Na.
Depinde, uneori e mai strict, alteori mai... Depinde, aia e doar o politică un pic diferită. Spune de pe jucătorii de pe perete. Bă, cred că sunt jucătorii care au câștigat, mă, concursul ăsta. Sau nu știu care e faza. Că n-au să fie MVP, ești nebun. Nu cred că au cum să fie MVP. Că sunt și pe partea asta la altă niște jucători. Dar nici, nu știu, uite, este doar și Markelov. Da, nu știu care e faza. De ce se duc cei care câștigă să dea mâna cu cei care pierd și univers? Că cei care câștigă sunt mai fericiți, nu? Și ai chef. Așa ce faci? Ai pierdut și tu să dai mâna cu ea? Ai câștigat, ești happy, te duci, salut, salut, GG. (7-2) Falcons pe Terranobis. Da, acolo ar fi surprinzător să-i bată Falcons. To be honest. Pe complexe ăștia, mă aștept să-i bată complexe, dar la ce se joacă acum, mai știi? Nu mai știi nimic. Da, mă rog. Te văd că iau ăștia la 7-2, văd că i-au luat ăștia la Eco. I-au luat la Eco ăștia, uite, putea să fie 8-1. Vedem! Ah, se joacă acolo, acum au două runde. At least for NAVI, and Eternal Fire, yeah, it looks like Anubis might be where they have to battle for survival. Yeah, somewhat disjointed of a CT. Cine e Karn? Un nigăl celebru de la Fnatic de la începutul jocului. Oh, chiar ești nebun, Karn. Să mă răjeană. În sfârșit au ajustat și setup-ul ăsta și au băgat niște duale pe aici până... Parcă nu se mai întâmpla niciodată asta. Ia să vedem. Hai să vedem. Poate reușește Bit să facă un bait puternic acolo pentru Mihai în rampă să omoară 1-2. This is interesting. So they plan to have Calyx throw two smokes from the same position. Imagine the feeder. Before it was the thrower. He doesn't have to throw him this time. What a luxury. Am văzut combo-ul ăsta. A little bit delayed on the second, but the smokes will fly in all the same. Wicardia spotted out mid side. Readies himself for that first tap, and wow, he goes ahead of the play. It's Immer using those dual Berettas, just spamming his mouse as fast as he could. It leads to a double kill. That's nice from Watson, cracking Alexi in the back of the head. Not always easy, but it's a 2 versus 4 all the same. A P250 for Watson. Excuse me, for Centaurus. NAVI. It's a good weapon for the Are job. bomba rampă, îl știe pe ăsta Tomid, îl știe și pe ăla în casă. About to be 4 from 4 from pistols, a NAVI. Yeah, it certainly seems like a guarantee at this point. Are, nu mă știu. No doubt in my mind, cred că ține la unghiul ăsta, sincer, aici. Îl vede înainte Mihai cât dacă se bagă pe lângă perete. Just like that. Actually, hold on. Moxic at least aware for the potential. Immer just standing on the bomb saying come and get it. You got 20 seconds. A tras la gloanțe și mai are 24 de gloanțe. No one giving them anything, and now with the time so bine, s-a băgat bine sub casa aici. Centaurus walks down the ladder. Immer can't believe it. Ce-au făcut mă ăștia? S-au făcut la squish. Vai! You got two teammates CT and somebody slips out Palace down. Bă, părerea ta într-o un ar fi mai avantajat pe Mira sau Anubis? Depinde de ce joacă, adică două hărțile pe care le aleg ei cum ar veni, adică unele echipe aleg Anubis, pe alte echipe aleg Mirage, deci da. And is this where CS2 is at in that sense? In like that is the best play for Immer. Instead of hiding in the corner and kind of catching them as the contact's found, is it better to just be ahead of the play, be the one to swing? Important aici la pistoalele. Iar forțează ăștia. Ferească Dumnezeu. Dar e singur. If it's working, here we go. Second round force. It could be quick and poppy. Bravo, and bun. it's already big. Onto Centaurus. Wicardia into the site. He's strong in these rounds. And it's looking okay. The damage is inflicted. Bun, merge. Wow. Ce se întâmplă, doamne, rândul ăsta? Bravo. Merge, mă, merge, e bine. Doamne, ferească Dumnezeu, ce s-a întâmplat rândul asta. Olo! Just completely blind. He lost complete control of where they were coming from. He was spamming the sky. It was JL's impact through that connector smoke. As this one, I think it's to go. Era acolo, mi-ai full blind, arunca gloanțe stânga și în dreapta. Nu aveam că era full blind, arunca gloanțe. Go on. Cred că l-au prins cumva când se dădea jos de pe scări când l-a luat flash ceva și nu mai vedea și trăgea la... Trăgea spre Palmieria. Am ok, bine, full eco, 11-4, come on, you NAVI. Hai.
Trăgei meci că a venit Revelionul. Haide, boys. Mamă, chiar trebuie să ne bată recordul de like-uri. Avem 7400, hă? 8100 trebuie să facem. Că 700. Greu, dar nu imposibil. Rezide follow. Kamikaze și speed up songs, vă pup. Thanks, man. Thanks. Thanks. Let's go. Mersi și de story-uri. Pentru cine a pus story-uri, să rămână, o să vă răspund la toți la story, la toate story-urile după. Mersi frumos, Ilea, de 5 gifted, să rămână mult. Să răspund la story-uri după live. Bine, și nu uitați, dacă aveți membru și aveți vreo întrebare vreodată, vreo problemă, ceva pe Discord, da? La zona de membri aveți o zonă specială unde au acces doar membrii canalului. Puneți acolo întrebări. Că poate pe Instagram, adică pe Instagram mă răspund la mesaje, dar nu pot tot timpul să răspund la toate. Nu avea la live-ul ăla cu final la Major, a postat cu 8 luni, ești nebun. Mă refer la recordul de like-uri de anul ăsta. I guess the issue is nobody's really worrying about underpass. It was both Joe and wonderful looking top mid. Emma's now had a glance. Could be misinfo. This could be the window of opportunity for Zantares to kick up a fuss, and he has. Finds the first immediate adjustment of his cross, anticipating the window. Iar au dat heroic lui Zantares. But Vicaria unawares, nice find, takes away the threat. Support of JL, it's not going to be easy to leave the apartments. He's missed his spray though, and so iubirea mea cu 20 de gifted-uri și aici cu runda asta pentru Navi. Ce se întâmplă, mă? Ok, bravo, bă, GL. Bravo, bă, ce rundă grea. Come on, you Navi. Let's go cu 20 de gifted-uri acolo. Bine! Aia zic. Coach has got head in hand Let's go. after this. I think he really wanted the 7700 de like-uri. Asta este, bă. Asta este life-ul. Asta este life-ul. Chem neamurile și tot facem 800. 800, 8000. Well, the mental step required as well. Right? Some of these players on NAVI, well, especially the likes of Alexi. Nu se face din ăștia 20. Bun, au jucat bine toți, mă, ce hartă asta. Și GL, avea GL 2 cu 7, are 13 cu 10, și Beat, și Wonderful. Gen, chiar au jucat toți acum. Bună hartă. Unghiul nou la B. Isn't it just? I heard the players talking about how it's a lot easier to do this jump nowadays. Not taking anything away from Alexi, I still can't do it. Oh, ia în cap, uite, vezi unghiul nou. Am fast trip și dai și în capul ăla. Bit of a dink, that's going to probably cancel his plans. At least Alexi's going to be cycling that information that B was under threat. Tara's trying to work through mid with. Da, Iulia încă 5, Alex Tătaro cu încă 5. Let's go. Mamă, ce de mici au dat inutilități focus bă runda asta. Ha. Essentially 3 players on B. Jao short, Alexi gravitating over to get this boost. Zantares could change the round. Oh, most definitely. The jump up, he can't adjust in time. It's Alexi B. Bravo, bă, bun. Bravo, băi. Just racks up the frags. One back. Bravo, Gel. Bravo, băi, bine nebunul. Că mai un Navi. Haide, băi. Încă una și mergem pe Anubis. Hai că e hartă bună pentru Anubis pentru Navi. And Navi making Mirage look like their home turf after all. Well, this is more like Navi. This is what you'd be hoping to see, and it's been a good, strong performance from Imma throughout. I think Eternal Fire didn't do themselves any favors with some of their CT setups looking somewhat disjointed. But Navi showing why they picked Mirage. And then going into Anubis, I'm sure they would have been comfortable with that map pick. Now, Eternal Fire, their win-loss record on, I think yesterday was 19%, but those results were all from 2023, and we're in the new year. We're already in February, so they've had a whole month to work on it, and, well, surprise, they showed that they can have decent form on it. Good old-fashioned A execution. All 5 members of Eternal Fire looking to flood into this A site. Smokes in the sky. Frag in the feed. Maja draws first blood. Vicaria versus Imma, the next duel on the docket. It's Kalix. First bullet out of the AK. Navi needs something from Wonderful on the CT position. Alexi B joins in. It's JL actually catching Vicaria. He wanted to take jungle control, and it's cost them the advantage. They've lost it. It's foregone. JL versus Woxic, they both take a heavy beating through the smoke spam. Not a comfortable retake whatsoever. Alexi B knows Woxic's trapped towards the Tetris boxes.
Spots a glimpse of him on the jiggle. Zatara smoked off for now, but it's still Calix and Woxic hitting their shots. A good, must have been one hell of a headshot. Wonderful seeing it from that POV. So they survived the night. A whole lot more required. Yeah, this feels temporary though, doesn't it? Just with how commanding La NAVI trimis have pe been in direct this ce map, trecător feels direct. like Da, mă, Eternal direct Fire pe just Teamspeak. extending the A pain. tras frumos Calix aici, ce? One more round required, but a couple of nice shots hit on the way out. Here's the Woxic shot, just popping his head up from Tetris. Wonderful, didn't have a chance. A second for good measure. NAVI, looks like they are going to be taking an eco. Immer brought in with an MP9. Be a little bit late if he wanted to jump out window and head underpass. Gets himself mounted up on the concrete boxes. N-au forțat aici, nota n-avea sens. E bine. Well, they're cinder blocks, aren't they? Yeah. Yeah. The official terminology. Concrete blocks? Block? Cinder block? MP9. Yeah, I am a little bit worried for some reason. There's nothing around it. But he has the threat, he has the luxury. He's used it to great success, a destabilizing blow. Trăgea beat aici. Ce setup. Mamă, ce setup talent era aici dacă trăgea beat. Îl prim pe ăsta. Oh, wow. Robotic from Zentares. He welcomes the duel, controls the spray. It's Zentares, it's his playground right now, an ace. Alea de pe face. Trebuie să nu înțelegi ce s-a băgat Wonderful ăla și că îi făcea bait imediat dacă băga Wonderful ca lumea și trăgea. Yeah, looking very determined there, isn't he? That's some tidy shots. That's a L-a omorat dacă se băga din prima când îi făcea. A făcut Mihai 3 shoulder, dacă se băga Wonderful, l-a omorat direct. Hit some absolute bangers and make a mash of NAVI. But you're right, 6 more, Alex. It just feels like such a tough task. NAVI are going to call on Blade to stabilize. They took the eco for a reason. The guns have kind of come out, and before things start getting out of control, and maybe some of that tilt creeps in to soak the confidence of NAVI. If he can just assist them to get across the line, take things to map number 3. See if they can survive this best of 3 series against an impressive-looking Eternal Fire. We do also have Falcons currently. Da, mă, bate recordul ce avem 7991, facem 8100 legere și ne pun 8000 în cap acum, un telescop, o pup. Mersi frumos, chat. Încă 100, nu vă mai zic, le facem pe astea la un moment dat. La un moment dat, cândva astăzi le vom face, pare că va veni harta 3, deci... Nu ceartă-mă pe ei mei, le zici ce să facă runda asta, ce să certe pe ei mei acum la runda asta, că l-au omorât pe la primul și pe care... Na, au intrat ea, n-avea ce să facă el. Odată ce au intrat ea, era gata runda. Schema era dacă îi trăgea beat acolo. La Iulia, încă un gifted. Thanks. Dodged. Wow, didn't even land. They hit the lip, couldn't quite track onto Alexi again. Slower default call from Eternal Fire. This time not so many care recordul la un live, nu știu, la finala de la Major am făcut multe like-uri. 8177, thank you. Ce m-am făcut, gata, suntem acolo, suntem. Deja 1200, mersi frumos, chat, să rămână mult. Apreciez. Și mai ales apreciez. Mâine ne vedem la 2:30, să știți, mai... Na, o să fie Anubis aici cel mai probabil. Nu putea să-l omoare aici, n-avea cum să-i dea doar bocancu. Yeah, that's really cool. Gonna limit Zentares' options. Calix spamming out that smoke bit. Hiding in plain sight. He's been flashed off. He's a dead man. Team play both ways. Spots out another one. Takes the jewel. 10 viață. Does Wicardia. Gets a 3-on-3. 20 viață, 20 viață. Oh, wow, JL was not expecting Zentares to be so far forward. Look how disconnected Alexi is. Zentares thinks twice about that push. Alexi B maneuvering. Zentares was audible jungle. Alexi's got to have to make a move, but he doesn't have the weapon for this. Cardi's even going all the way around, so he hears I think the fact that the AWP was heard market makes it feel like it's a save. And he's not expecting this at all. He's been caught off guard, takes the rifle upgrade. Zentares was low HP, he can't brave that. Molly, and he knows that Wicardia was coming behind him. Alexi V can do this. Wicardia surely starts to push eventually, just starting to imagine the bomb being applied pressure to.
Here's this, expecting the flank. Alexi's overthinking it Nu now. cred, mă. Looks away, and Macardia does profit from that all the way. Nu cred, mă. Wow, de ce a făcut un strafe aici? Un strafe scurt. Wow. Făcea strafe și gata, nu mai conta. Ce unlucky. Mamă, și la IEM casă acolo putea să-l omoare pe Vicadia, ăla era un 3-2. Bine, oricum cred că murea GL în junglă, sincer, dar poate... Na, poate să mai apucă în junglă. Ca bine Vicadia acolo, a stat ascuns. L-a făcut să se gândească că poate a făcut fake steps, cum ar veni, știi? Asta a gândit Alexi, că i-a făcut fake steps Vicadia și de fapt el se întorsese oricum. Keeping things quite silent and slow, that information doesn't appear that it's flowing for NAVI. Vicadia again. Finds out the aggressive push of Emma, who's been having quite a good Mirage after 17 kills. Matching Zentara's on the other side. And with that knowledge of a bit of an early Palace push, you can see that the mid boys are just going for a bit of a press. Re-smoke window. Andrew in the underpass, Molly's out top con. 17.000 de like am avut la finală. Acum avem o bine rău. That Molotov is not misread. He didn't expect to see Zentara's and ladder. He didn't even clear it. Woxic will catch him. Now they have lost the AWPer, and it's been recovered by Alexi. Wonderful, may be able to get that in his hands if they throw it. Why do these keep feeling so dicey? Yeah, it's sketchy all day, every day. Zentara's at least onto bits, so I mean that bomb can go down an A now. Everything's fine. Albeit losing Woxic's not ideal. Still that ladder presence made clear. Alexi tested by the Bacardia jiggle. Reaction speed test that doesn't pass. A couple of shots missing there from Alexi, and he's going to be sprayed on down. Ok. E bun AWP-ul. Să vedem dacă salvează, că vine la rush în spate. Oh, too many. A full mag. And then there was the followed by the Zentara's tilt. But you just chased him out the window after whiffing. What do you think's going to happen? Bun, bun unghi ăsta aici. Alexi V's kept a cool head on his shoulders. Do you think he keeps the AWP? It looks like it now. Wicardia is over towards the B side, but he's been spotted too. Dinked up by the USP of Wonderful, but that's likely bought enough time. The nade not far off the mark. The hunt is on. Alexi gets to hold the AWP. That is going to feel good. They have so much cash to splash, but even still a luxury. Este scorul 1-0 pentru Eternal Fire și acum 12-7 pentru Navi. Mai au Navi o rundă și se joacă cartea decisiv Anubis. Hai să vedem. Well recovered. I mean, Alexi not get flustered. In contrast, Ala vechea lui Andu. You know, we talked about this Ala comeback. vechea lui Andu. A ridiculous haul. Still ain't happening, is it? No, but we are 4 rounds into that 8-round comeback. We'll revisit it in 2 more. All right. Different look, more direct, not the default spread. Same smokes that make it look like they're taking this mid control, but Emma, it's way too quiet. Alexi doesn't really have a lot of help right now because Joe is in the vent room, needs to start pivoting back and fast. They're coming in. Guardia in his timings, he feels like now is the time. Leaps through, he knows where they are. He's got them both right where he wants them. Playing in the safe spot, gets away from JL. Finally the frag comes through, he's run out of bullets. Could be caught by the spread and extinguishing a retreat, playing the numbers game here. Tars to work the space again, he's out mid on the lurk. Need to find a pick and soon. Joe towards short could be his first target. JL's holding for it, just looked away. Timing-ul, beat cu spatele, bun. Și magere 1 viață, hai. Hai runda asta, băi. Potency nullified now. He's lucky number 13. Îl ține Wonderful aici. Îl ține. Îl ține la al doilea geam, mă, îl ține la al doilea geam. Dar e bine băgat beat ăsta în casă. 2 versus 4 for the map. Even if the bomb goes towards A, Bit's up in Palace. Selling this fake, Bit's not going to move. They're going to allow the bomb to be the next key piece before Navi do anything. You've got 25 seconds. Woxic essentially has a free sight, but if he walks in, starts punching in the digits, he's going to go down. Mersi frumos, Anonim. Thanks. Guys, this game is over. Let's go to the 3rd map, shall we? It certainly seems that way. I mean, a triple plant, maybe. He's dead, no matter what. Oh, no, he's planning open. No matter what. It's all over, ladies and gentlemen. A 3rd map is required. Eternal Fire. Oh, frumos majer, un exit frag. Nice, come on. Required. As this lower bracket run, one of these teams is going home at the end of our 3rd.
Avea head, da mă, dar pana poate era bun pentru post-plant heul ăla. Nu știu, da, las că e bine și nu s-a luat runda. Nu era știută poziția lui acolo, n-avea sens să-i dea he. Că nu știau poziția, nu știau, nimeni nu știa dacă sta amândoi acolo. Adică n-avea sens să arunce Neidola în situația aia. El era sneaky, era cum ar veni surpriza. Făceate verde pe bune. Pe bune, argentinienii mei. Chat, vreți să prindem finalul de la Falcons cu Complexity? Hai să prindem finalul aici, că e 9 până începe harta la Navi. Out of this is going to play way better tomorrow. You can only hope. I think these two are both basically wet knives for each other. Deci Navi joacă cam în 10 minute, așa, până atunci ar trebui să termine și aici, să vedem dacă e cazul. 1-28, Mihai? E bine, mă, ce aveți best of 3 ăsta? Are 1.17 rating, Beat are 1.19, Wonderful 1.33, Alexi 1.01. Gel trebuie să facă step up un pic și e și harta pe care poate să facă step up Gel. Pe mid acolo poate să facă mult impact. E bine că nu prea joacă Vicadi asta așa bine. Că a jucat bine rău până acum. There's just BO3 sitting in the same position to start out. Shoulder peeking that angle. This setup would work around, 30 seconds, but Complexity have shown they know what to do with the space. Hai cu la, mă, ce aveți? Bă, gata, mă, cine vrea să da like de acum, e bine. Dacă nu făcea greșeli, asta e acum, Nat. E Anubis, o să joace Anubis la ei, la Navi, gen, e hartă bună pentru ei. But even if you do decide to push this, the timing could just be too late. You've got to get to the corner of that wall and hope that Complexity doesn't go fast into A. If they start the split, they've already gotten into main. Snappy, he's at the tail end of this flank. Maybe he gets the opper. Maybe he drops bomb. He has to drop into the water. Snappy, the elevation change screws him over, and now all of a sudden Falcons have nothing in this round. Yeah, that was the only thing they had going. They were lucky to even have that. That's Complexity were readying up a split on the other side of the map. The Falcons found the right CT aggro to take, right? I mean, dropping the bomb there would have been huge. It would have fallen forward. It would have been hard for Snappy to camp it. None of his teammates got kills. They couldn't use with the information that it was going to be this A split coming in. They couldn't use that information and set up accordingly. And they most importantly didn't hit their shots. La Katowice, da, n-a jucat prost cu Spirit, mă, a avut 0.66 cu Spirit, și el și Beat și... With conviction. Dar nu-i no problemă. hesitation, yeah. Își revine el. I-au spart Spirit cu bătaia aceea. Meciul au fost... Au avut 0.66 și el și Beat și Alex au jucat prost. And this mistake by BO3 to take that step to expose to long. Uite și Beat are 1-0-0 pe eventul ăsta. Au bătut Spirit de rău acolo. Ce-ai? Au farmat rating pe ei. And going out of the tournament's one thing, going out in this fashion, oof. Wonderful e bine concurs, are 1-18. Falcons, no timeouts remaining. Sonic says, "Let's go, boys." Da, Navi e obligat să câștige tot din punctul ăsta, nu mai are voie să piardă. Pare să fie că avem mai bine de 4 români care joacă la echipe top 30 în lume, în urmă câțiva ani nici nu se visa la Șceapă. Nu prea avem 4 acum, adică mă rog, ei Adamez la Coi, OG au ieșit din top 30, cred, parcă nu, sau au revenit în top 30 OG? Parcă au ieșit din top 30 OG. Pana mea. A way to make do when they've lost a player, but their opening setups have been pretty frail. I think the CTs have left some gaps. Pare Sampais foarte bun Sampais. They tighten this up and bring us down to like the 40-second mark without dying. I wouldn't be surprised if he can find that move to make something happen here for the CTs, but a press with op.
with the op above. Oh, snaps over. Shots Mamă, ce joacă Mitspelul pe bune, 17 cu 14, nevermind, l-am omorât Boros. Pe 33 OG, mă rog, hai să zicem că îi punem și pe OG și pe Coi, deci da, sunt 4 români în top 30, da, corect. Corect. Corect, sunt regali cu Adames acolo, 30, 32 și 33, ceva de genul sunt. E Volt pe locul, cât sunt Gamer Legion acum? 16 sunt Gamer Legion acum. Și... cum îi zice... IM pe 3 cu Navi. Wow. Oh my god, they actually won that. They threw everything that they could and the kitchen sink over that wall and just ran at it and said, we need to figure this out now. Complexity got to be so tilted. They literally had the perfect setup into that site. But honestly, that ferocity from Falcons right there has to be credited. Like, it was snappy. Good for them to just make it happen. They look at the way he just scares them all into this clump, right? They said, don't let them down from bricks. Doesn't let anybody get back on camera. The one person who gets out long gets called back into the action, stuffed by the op up close. Holy, that's a win. I don't even know what to make of that, man. That is absolutely nuts. If that level of pressure doesn't indicate snappy, I don't know what does. So thriving in the carnage, Falcons respond. It's a lifeline. Yeah, it's a lifeline. That's no sustainable victory. That's just what they need to get back on their feet. That's alone. It's a heartbeat. Magis turns. Oh, double! Mamă, atenție mare că se întoarce meciul ăsta, incredibil. Oh, the clothesline out of Magis, walking through A, and now it's 3v5. Sunpius feels like he's got blood in the water, tries to press a little deeper. Elige getting closer, shot right to the hip, down he goes, no answer. Halzerk will find one. It's a 2v5 queued up between Halzerk and Grim. It's a massive ask or it's Falcons to tie this game. Navi trebuie să bată următoarea hartă pe care o joacă acum. Momentan la ei e pauză, dar nu pot să vă arăt acum. Momentan e pauză la Navi, se joacă harta decisiva. Dacă Navi bat astăzi, o să joace cu câștigătoarea din meciul ăsta mâine. A flash and a molly. Grim just silently creeps across. Ați înțeles? Snappy along the wall. He looks away. Grim sprays and at least Halzerk. Dol, vezi că au ajuns cumva într-o rundă două aici. And the CT's far enough that he's going to come up op in hand. Halzerk. Oh, a second. This is for your Hollywood reel, Halzerk. Already seen it. A 1v3 back on overpass. This man's flow is unquestionable, and as he creeps around the corner, Mamă, l-a prins Magis la limită. The man of the hour, the man of round 20, gets 3. He was right there. He was so close to getting away. And Magis steals Cine ar fi meciul mai ușor? Hai, nu știu. Îți pare că au chemistry mai bun Complexity, dar Falcons sunt mai buni individual, gen Magis cu Sampaius. GL mai bun. Dar, na, nu știu, nu e mă, în punctul ăsta e greu orice meci, mă, frate, nu e, chiar e greu orice meci în punctul ăsta, nu există, stai așa că... Dacă Navi joacă lor final, va avea meci cu pierzătoarea din upper final? Nu, nu. Dacă Navi bat acum harta asta pe Anubis, pe care joacă cu Eternal Fire, joacă câștigătoarea de Complexity și Falcons și joacă cu un sferturi, ajung în sferturi. Și o să joace în sferturi cu pierzătoarea... Cred că cu pierzătoarea dintre... Cine e în apăr aici, chat? Cine e în apăr în cealaltă grupă? Mersi frumos! Alberto TGKZRX, mersi frumos de ce gifter, să rămână mult de tot. Cu N sau Mouse, da, cu cine pierde între N sau Mouse. Da, da, da. Da. Hai să vedem, să bat aici, după care vedem mâine best of 3 și tot așa. Sunt pe Turcia, bine și aici, nebun. Mai bine deloc decât nimic, nu?
by shuffling Sunpius back to CT spawn on this little 10 HP he has. There's going to be another moment for Chiar sunt Magis. primele echipe din multe echipe în top 20 care poate să bată pe toată lumea, la fel poate să și piardă. Da, trebuie să înțelegeți că în punctul ăsta o să mai piardă și Navi, o să mai și câștige. E un proces. Uneori e plăcut, alteori da. Flash is over, peeks wide, he's got him against the wall, but Mamă, Snappy makes the difference, and Falcons in the lead yet again. Oh my god, they got back in the lead. That's so ridiculous. That Sunpius duel right in the beginning, the leg shot because he goes up top. Nu mai duc la Katowice, indiferent de... Nu s-a putut rezolva să fac stream de acolo. Și nu mă mai duc. We're in the fourth quarter. Could be the entire tournament on the line here. He barely couldn't get away in that 1v3. Loses the opening kill in the next round. La Navi nu cred că a început mă la Navi. 5 minute mai durează la Navi până începe. Începe în 5 minute Navi. Magis helps steal it away. Sunpius helps steal it away. Snappy helps steal it away. Big one for Sunpius, not only opening up with the op duel, but circling back from CT, getting into mid. We've been saying that, of course, middle has been left so open for Elige, and Elige versus an Opper on 10 health gets clipped right before he comes down camera. Right before he has a chance to add himself to that A play. Sunpius with a crucial double kill. Sunpius with a mandatory uptick in performance in this best of 3. Bă, cred că s-a dus giveaway-ul cea de la de azi, da? S-a dus giveaway-ul. Cine a câștigat n-a zis pe live. Felicitări. Va mai fi un giveaway și mâine, bineînțeles. Outside of main. Oh, but they might run him down with these pistols. They're coming in fast. Oros on the back plat's got the op to at least cool one off. Nothing. Vreau Navi au parteneriat cu Logitech, să știi, nu știu de ce Navi, de ce Viper B3 te referi de la Navi. That's a portion of this bomb site that's no longer Falcons to be had. Ambitious wallbangs off the mark. Sau ai tu vreun insight că schimbă sponsorul de pe referințe? But there's still a slight chance they can pull it over the line. Grim off of the jail. Now has to get two more. He sees the shoulder. He lines him up. Ce bine a jucat Madden aici. Ce bine a jucat Madden aici. Fix miercuri și joi când am și liber la muncă, nu sunt meciuri de urmărit? Da, nu. Miercuri și joi o să fie pauză pe canal. Mâine mai avem meciuri. Miercuri și joi o să fie pauză pentru că se mută din hala asta de aici în arenă, cred. Nu știu exact unde. În arenă, în Spodec. Și o să fie meciuri vineri, sâmbătă și duminică, deci cu chilling. La 8300 like-uri, ce facem? Uite, aproape un 400, ce să mai facem? Asta este. Axiatul Cristian, felicitări. Complexity running 9 rounds out of 10 in a streak. Suddenly in this game. After that 3v3 retake. Yes, sir. Over on the A side. That should have been the end. Băi, Messi juca cu Superlight, dar din ce am văzut niște cadre de alea, nu-mi dau seama exact ce are. Nu știu. Are ceva ce n-am mai văzut. Ori are ceva de nu s-a lansat, ori nu știu. That's indicative of Boros behind the obelisk. Păi da, mă, Graure, dar GL se joacă cu mouse probabil de la Razer, că ei nu sunt obligați să joace cu niciun mouse. Adică n-au vreo obligație. Poate la tastaturi sau la căști, la ceva, că astea nu contează atât de mult, toate sunt bune, știi cum ar fi, dar mouse e o preferință importantă rău de tot. Ai înțeles? Adică ei se joacă fiecare cu ce se simte bine. Madden peeks, finds the trade, goes right back at long, and it's gonna have to be Elige. Ce le faci, băi, Falcons, băi? He steps into complexity. They have an uptick in performance. He is a game changer, one of the best that NA has ever had, and a chance to clutch out. Instant headshot on Madden. No idea about Magis, and there it is, the end of complexity, and a chance for the Falcons. Incredibil, incredibil, bă. Pot să cred așa ceva. Salut, frate, mâine, dacă e... A, nu mai vrei să intri harta asta? Bine, frate, nu face nicăieri, stai liniștit. E ok. Încep pentru... Avem ultima hartă la Navi și nu vrei să intri. Nu e o problemă, stai liniștit, frate, nu e...
Da, interesant. Complexity locul 8 mondial ratează play-off-ul. Ce surprize, bă. La Nicu Balci cu băieții. Să aveți poftă, frate. Aveți poftă. Ce brază microfon? Nu, știu unul de pe chitar.ro. Sunt o grămadă de opțiuni acum, nu mai e ca acum, atunci. Adică dacă l-aș lua, dacă aș fi, n-aș mai lua... Ia vezi pe ăștia la cuțite. Ar fi bine să ia cuțitele NAVI, să înceapă tero, că e mai ușor tero. Au luat cuțitele. Încep cantar. Ok. Eu nu o să avem și sunet. E blocat de la ei, nu de la mine. We're back in business Mă duc for la baie, revin. and I'm joined by one of the stars of that show, Chatty B, talking to Snappy. We'll learn a little bit about one of the priorities for the T sides in terms of Anubis, and that's exactly where we find ourselves in this do or die match, fighting for one last opportunity and that one of the two last seats at the Spodek table. We'll have a bit of an alert right now. The siren's going off. It's blaring. Spoiler alert. Spoiler alert. If you're hoping to watch the Complexity versus Falcons game a little bit later, close your ears, close the stream just for a moment. That has concluded the victor on the third map. Just to, I guess, finish a bit of housekeeping. That was Anubis. Falcons picked it up 2-1. So maybe Snappy's approach on the map working quite well because he was reviewing a Complexity versus NAVI demo in that game. And now we get to see the other side of that coin. NAVI taking on Eternal Fire. Oh, and we're already fighting. Quick connector, Biff. Yeah, it's a nasty opening to concede him. I just wanted looking for info. He ends up dying. This will be their first pistol, EF. Be a perfect time to find it as well. Alexi B flashed, smoked, trying to contribute, but also backing the hell out of Dodge. They've given them the sight and trying to play this 4v5 retake. They really like playing from B main. We saw this yesterday as well. They like to soak away a lot of that site pressure, play out in the main and fight together. I'm expecting no smoke, so it's a viable strategy with the plant as it is. They've used the flashes just to get in, so redundant. And no time for this. Chasing ghosts. Yeah, where are they? They can't even look at Calix. I mean, he's holding Dark. Sure, he can arrive there late. It's a beautifully executed pistol. I mean, Alexi was on the defuse. That was Antares just to pluck him off of it. And yeah, no time for this. He can get some kills, sure. But the round is Eternal Fires. And Woxic, he'll take a couple on the exit as well. Mamă, uite și tu se uită la bombă și nu moare. Mamă, cum e harta asta. De la NG încoace, cum mă, că Oxic ăsta se joacă de mult left-handed și e jucător vechi în scenă Oxic ăsta, a luat și top 20 la un moment dat. E singurul jucător turc care a luat top 20. Nu e cel mai celebru jucător turc, că Nax Antares e mai celebru așa cu filetele pe care le-a făcut el pe fotbalul și pe acolo, dar Oxic ăsta, uite, în 2019 a luat locul 12, deci 2019, adică e de minim 5 ani și ai zis că ar trebui să-l știi măcar din 2017-18, adică când a început să joace bine, știi? Și atunci Oxic mereu a fost left-handed. Bine, real vorbind și eu am uitat, dar acum că mi-am adus aminte, sau tabulaționare fără să învăț bine. We'll have company, an awful lot of CTs on the other side. 2 camera, 2 temple. Yeah, they landed some bullets onto Zantares there. Wonderful in Imet. Combine. Get a rifle. Avoids the majority of the damage there, considering the absence armor, but JL actually has some. Oh, se dupe. To wield that AK-47, now sweeping through to clear A, as it seems Madra and Wicardia will call be pretty clear pretty soon. Well, they're in. The bomb will follow. Woxic punching in the digits. Out of position for now. Now, Wonderful was also able to pick up another flash, so if they can creep up behind this smoke deployed by the T's, they might want to explode. But again, Eternal Fire playing passive, foregoing a lot of the site control. It's only really Madja to report. Well, Wicardia's just pushed into jail. Flash could be good. Madja turns it nicely. Perfect find, farming up some frags. Actually, JL using that rifle to great effect. He'll take that. 2 kills. Dar JL avea armură salvată. E bine. Asta e bine. E bine, are economie bună GL, au omorât niște arme. Hai, Navi, luați prima rundă de arme. Hai, mă, cu CT-ul ăla, mă. Hai, mă, cu CT-ul ăla, că sigur au un plan. Că au văzut ei o grămadă de runde de lax.
Eternal Fire și au văzut multe runde pe care le-au jucat ei. has enough to buy, so does Magic, but the drops are possible from Woxic and Calyx as well, so they won't have those issues. Not going to have to operate with Deagles or Mac 10s. Adică există căști pentru stângaci. Eternal Fire like to pressure the A main position with Magic throwing this like smoke a little bit deeper. Căști pentru stângaci? Deeper from a more passive position, closer towards spawn, be able to push in and exploit that. So we'll see how the likes of Bit, Anchor is to deal with it. But I feel a lot of this is the CTs either having good reads or good gambles to be in the 3-2 split. There's aggression available, just like this. Bit having a look to see if anyone's defaulting up close and personal. That's not the case. The smoke that's just landed behind Bit is what we were just discussing. So they'll exchange utility over towards A main. Smoke de con ăsta. E un clipul cu smoke-uri, dacă vreți să vă uitați la el. Clipul ăla puternic cu smoke-uri care vă învață toate... Sunt foarte multe smoke-uri la pro aici care se dau în clipul ăla, pe bune. Foarte, foarte multe smoke-uri. Bă, mai au ceva utilități Navi aici. Bă, timing-ul. A flurry of frags back and forth. Bravo, It's going to be a 3 versus 2 thanks to the IMF FAMAS farming. Gets a triple onto Madger as Calyx punching in the codes. Zintares hunting for IMF. Could very well be determined by Zintares. Calyx has got himself the AK-47. He's a sharp shooter. Bravo. Calyx misses his own. Bravo, bă, Mihai, nice. Like that. Nice, Mihai. Put themselves on the board early, a quad kill out of Imma. Yeah, hugely impactful round from Imma. You have to think on Mirage, he was definitely finding his form, so the confidence from one orange map to the next is going to be important here for the Romanian. That is huge work because his teammates are for the Romanian trying to reposition as this pop comes through. So catching them at the minute mark, but Imma delivers, trying to get his hands on that. Galil gets around the corner, picks it back up and sits Zintares on his ass. First round now for NAVI. And this is where the pressure really will start to mount. So if Zintares can't keep it cool, Bun, important aici. Uite ce baia au ăștia aici. Ce baia au aici. De la damage-ul pe care l-a dat Gel, vedeți? Contează acum damage-ul l-a dat de Gel. Hai runda asta, focus Navi. Hai că e bine, ești nebun. Hai runda asta. După controlați voi CT-ul și pe Tero e ușor. E harta voastră pe Tero, ce-ai? Bun. Bună rău de tot runda asta, e importantă rău de tot. Ce treabă are, mă, unde ai cablu de la căști? Că în general, adică se joacă cu inirul, ai cablu și pe stânga și pe dreapta. E grea runda asta, oricum, să știți. Adică e grea aici, se pun. Dar au multe molotove, asta e avantajul. Fac exact pe ăla. Mamă, l-au lăsat singur pe ăla. Mamă, nu se poate. You have to get a lot. Oh, he's in so much trouble. The smoke may be a little bit a savior, really. He can incendiary the default. Yeah, not ready for that. Woxic does sweep through. How's he not ready for that? Yeah, that is abysmal for Alexi. The whole site was forgone. Alexi right now 0-4. And this is de ce fac gamble versus force buy? De ce fac gamble 4A versus force buy? And this time they did think it was going to reroute them towards middle or A. That's the wrong call. Overwhelmed, nothing done, hardly even any damage at all. Especially considering it was only those two AK-47s boasted. Așteptați să planteze, să dea molotov, dar nu înțeleg, ești nebun. Wonderful would be very, very upset if a wide swing in Maja showed up. Mamă, e Wonderful aici, riscă rău de tot. Wow. Maja's not moving an inch, and yeah, what could have been. But Eternal Fire have got to be happy with that. Yeah, they get the round, and they even managed to scoop up Alexi's M4. Dacă dădea mai bine molotovul, eu blocau, da, dar cred că s-a gândit că i-a blocat și că nu trecea de molotov, dar putea să intre din con oricum, adică. He wanted to drop that molly to deny as the bomb's going down. Yeah, that one's a bit of a brain fade. Mamă, l-ai zis direct să salveze. Are nimic, e ok, all good. Runda asta, da, a gustat ăștia economia acum. Era, putea să fie 3-2 pentru Navi, dacă la runda aia. Nu o să fie o hartă frumoasă chat asta, dar eu zic că și va face treaba.
His feet aren't on fire, so retaining this little window position, he can slink forward. Are bocanci de aia cu vârf de fier. JL will know this is possible regardless. Doesn't really change the timing too much, but the A defender's a bit, and JL feeling a little bit of pressure, especially with that temple smoke landing very deep as well. That one, make sure there's no hijinks around the mid push from the CTs, and look at this, leering forward. He's across. I'm not sure JL saw him. Nope. There's a real opportunity now. Oh, especially with Woxic landing that tag just through the corner. JL lucky to be alive. He's still got all his util. You'd think he's going to start, dumping it. Incendiary lands. But now Wonderful's out of position. He's just had to go beach Heaven to assist. Bogdan's Law and Wakadia through the smoke. B extremely susceptible. Back and forth they go, ping-ponging across the map. Eternal Fire are toying with them. Lexi B, he's having a nightmare start to this Anubis. Elimination match. You don't want to be starting the third map like that. Oh, barrel spotted. Calix prepared. Bit aware, adjusts and makes it a 4 versus 4. Only for a moment. IME extends their advantage. The CTs are holding on despite the loss of Alexi B through that smoke. Are GL aici contact. Nu am nimic de cărat dacă omoară GL1 aici și stă Mihai în viață, că n-ar trebui să vină nimeni aici. 15 seconds, Chad. What are they supposed to do? Oh man, that's a gift. IME, he doesn't hit his shot. They are across, and they're punching in the code in time. Wonderful has caught Wakadia, and it's a hard fight for Maja. Nice, He's going to get run down. Wonderful making it work from the Ivy position, closing in on the AWP, but now, and a missed shot makes it very difficult for Woxic. Bravo, nice. Going to get sprayed on down. NAVI. O să cumpere și ăștia full acum, că au plantat și aveau deja 3 aveau arme, dar e bine. And then in the moment when Maja's calling the finish to the round, that's when those pushes came in. Even with the barrel that Calix spotted, he gets the better of him. Now he's locked into this fight, whips the first few bullets, that anticipation. Then Asta vă zic, asta e harta de Spacardini, ești nebun. Asta e harta de Spacardini, asta vă zic. And very fortunately so. Because that was looking like a round where Eternal Fire, if they just grouped up and closed out the round, they could have done it together. Oof. Watch out though, Tech9s are in the mix once again. Vezi, v-am zis că o să cumpere. Au plantat. He's got himself 6 frags already, so he's definitely not slowing down into this third map. Those warning shots enough for JL to respect. It's a dangerous game mid. Isn't it? You don't want to give it up for free. You want to harass a little bit. Yeah, show presence, but don't get spammed, naded, or double molly egg-sect on. While trying to hold onto your util for as long as you can. Yeah, like this flash, what do you do if you're JL? You're going to know you either have to back away or just hold this angle and call for help. It was committed, but bits here for oversight from camera. Ooh, that could be a well-placed HE. Oh, look at the chip damage, and it does destabilize the push. Could have done more with that. JL does go down, but his bit goes wide. Ready for another. Bravo, bă, au venit ăștia pe mid. Hai că a venit cavaleria pe mid, bravo, bă! And finding that double kill makes all the difference. Bravo, bă. Very important round. Nimeni în spate știe că este scăpat în A, probabil, cel mai probabil. După ce trec smoke-ul o să verifice mid-ul și își dau seama că e scăpat aici. Acum, probabil, următorul protocol ar fi ca unul să țină din... nu, să bagă amândoi în mid și să țină din spate. Că știu că își dau seama că poate să fie de tot în bază. Uite că a plecat aici ăsta. Wonderful, a plecat gen că se gândea că poate să vină din bază. Let's go, very important round. A venit cavaleria pe mid, bă, acolo au venit băieții. Yeah, no, I was hyper-focused on mid too. But you're right, it did feel like, I mean, maybe JL was just asking for it, but you wouldn't be doing double rotations. You had Bit and Wonderful there almost instantaneously. Spotted out now, no fun. Nice, bravo. 3-3. Bravo, băi. Yeah, and Alexi's going to be very happy with that. Well handled. Sunt alea verzi? Well, right now, EF probably going to try one of these little B explodes, I would imagine. Right? Get out those Tech9s and they whip into the site very quickly. We've seen them work at great success previously. And that nade, you încălzitoare de mână. Sunt câte două, se despart, au 4 trepte de căldură. Yeah, it's not just that. Alexi's there as well. Ați înțeles? Și le folosești jucătorii că, na, emoții și când presiune și când... It's going to be a full eco from Eternal Fire. Da. E stresul cum e la nivelul ăsta. Îți mai îngheață mâinile, îți mai transpiră mâinile și te ajută să ai mâinile calde. Ești mult mai bine când ai mâinile calde. Nu știu dacă ați văzut, dacă e un meci mai tensionat așa sau dacă v-ați jucat vreodată vreo competiție de counter sau un meci mai așa, o să vedeți că... Da, trebuie într-adevăr mult, dar există și opțiuni mai ieftine pe Amazon sau pe alte site-uri, deci nu vă limitați doar la asta, la modelul ăsta.
Yeah, normally, you know, all it takes is maybe one Tech 9 and a Kevlar, and we would be getting a whole lot more excited. Că mă țeapă inima. Aduceți-a Spacardinul. One goal, and that's to kind of screw your heads on tight for this must-win map. Bună economia lui Navi. Dacă iau și runda asta 5 în viață, acum o să fie bună rău economia lui Navi. The fact that NAVI in the gun rounds do seem to be having the edge. Yeah, and I imagine that's why we're seeing Eternal Fire look a little bit more stressed as well. And keeping the conversation going. Hopefully this is not an argument, but it's a discussion. Good. Our observers are doing great. We're actually getting to go back and forth between the two people. Okay. Now, what does Zentars have to say in reply? Good. Well, JL gets himself a double. Now that M4. Oh, I was going to say it's retrievable. I think it gives it a good go on the wall bang. Oh. Torres does get his grubby mitts on it. Here they come. Should be all bits right now. Don't expect too much more. Dink, not bad. Wakardia will get a chance, but Wonderful will take him down before he can line him up. And that round that we said was a gimme definitely is. Zici să bagi mâinile în pantalon că e mai bine. Bă, uite, eu am folosit ăsta, modelul ăsta, l-avea critic la KFC Arena și, mă rog, primele 2 meciuri, că nu mai știu, sau nu știu, mi-a dat primul best of 3. L-am folosit prima rundă, a doua rundă, după am uitat de el. I-am consumat bateria degeaba. A doua zi m-am mai obișnuit cu el să-l folosesc și, na, când între runde mai foloseam ăla, adică mi se pare că m-a ajutat. Adică ține mâinile la o temperatură mai ok, nu te lasă să îngheață. Opa. Nice, bravo, bă. Chef's kiss, little combo, the 1-2 punch. And they've parked the AWP, so Wonderful's just going to stay. Nice, bravo, bă. Beat pleacă, ține Wonderful au, probabil o să facă overstack aici un pic. Overstack, stack, mă. They're going to be left taking these fights one by one. Wakardi's going to have to move. He has to, forced in by the flames. Look at the damage down. A single bullet will finish him off. And in the meantime, Inner gets greedy. He did want to find a second. He knows Mechanics is, and Calix is a man to be feared. It might not be expected. He was a main, remember? That's true. He got the opening, and so the element of surprise from that glyph position. Woxic just trying to punch in the code in this 1 versus 3. Bit delaying. That smoke allows Woxic to move. Bravo, Sara. Woxic. He gave it a good go. Wonderful closes it down. Tastatura are nu știu, cred că are aia de nu-mi place mie deloc, genul 115 aia, pianul ăla. Tastatura aia subțire de la Logitech, mie nu-mi place, dar cred că aia se joacă în continuare. N-am văzut exact. Dar nu-mi place deloc mie, e subțire, e mecanică, dar e subțire așa, nu știu, nu mă pot obișnui cu ea. Dar o să vină iară pe chat oameni să zică că e mondială și că... Nu-mi place mie, dar e bună tastatura. Dar nu-mi place mie, nu știu. M-am obișnuit prea mult tastaturile astea înalte și n-am încercat să mă joc cu ea, dar parcă unde am capul de pereți. Hai că mai bine rămân la astea înalte. Ce spui, Sara? Că seamănă cu Sara Dumitrescu, fisa lui. Lu asta, cum o cheamă lui. Luana Maria Reghecamp. Deci îi zic lui Sara, da mă, Sara, mă rog, acum s-a vopsit, nu mai e chiar așa, dar tot zicem Sara, nume de cod. Când era blond, că acum 2 concursuri era blond și e 1-1 cu Sara Dumitrescu. Ce zice Jaxia, cartonaș galben sit, nu știu. Maybe that's why sensitivity is out of control. Let's see how far out of control this gets. Eternal Fire have opted to buy, but they're lighter on in the util department. You can see it's mainly the rifles they're opting for. So I'm expecting a slower pace. Allow this CT protocol utility to be limped out, spent through, and then see if the likes of Wakardia and Zentaris can find your opening picks. But speaking of it, Ima staying active. Flashed out B main. Spots out one. Flashback. So this rally is util to try and control. Vezi, Flash a făcut pic, l-a văzut că nu e în poziție bună, gen n-ar să-i facă dată înapoi. Dacă se băga peste el să-l omoare acolo, erau băieții cu Flash-urile. Grouping outside B. If they are to pop and think this is a weakness, there's 3 players. Can NAVI withstand the hit? And this was from spawn, like they started. Se vede cu ăla de orlă culcat. În 3B are vine. Bă. Magnetizing into the fight. Trying to catch them ahead of the play. Oh, and he does. Catches Wakardia on the crouch. Trying to isolate the jaw. Woxic with the pre-fire clears out the AWPer. It's Ima dead next to Woxic's hand.
A double entry frag from Woxic. He is not giving up without a fight. And this retake uncomfortable now for NAVI. Good spam, brings Woxic low. A single bullet could do it. They're all playing outside main again. This could get awkward with 2 Molotovs available. But Navi are going to be so worried about site positions too. As they come in through connector, they can clear out pillar and turn their attention. Bă, sunt bine Navi aici, că sunt toți în afară și poate să-i izoleze pe aia acolo. It's suspiciously quiet. Now the mollies are going to be thrown out. Woxic, that low HP, we discussed it. He's burning. He's gone down. Kalik stands only for the one. It's up to Maja to deliver. He has to knock him off the bomb. Alexi, the go goes down. It's looking good. A messy spray, but is there time? It's too close. It's too close. Uncomfortable. It works for They continue to make it work with this avant-garde. De ce se uita în spate că nu mai avea timpul ăla să vină din spate, Alexi? De ce nu se uita? S-a gândit că e unul băgat în con acolo și a făcut bait ceva, dar... Got them off the defuse, but that has to be on Woxic. This is a huge double. You can see him pivoting here between Jail and the dark position in that smoke. Mamă, aici ce l-a ajutat Woxic aici, care sensibilitate mare, s-a întors imediat să tragă în con. Wow, I'm amazed that they managed to recover that. You can see Alexi. Cred că se gândea că e unul în con, mă, sincer. Cred că se gândea că, na, poate... Aleu. Aoleu. Yeah, walking wonky. Ima and JL barely hanging on as mid is taken. They surge towards that position. Wow, ce rundă grea. Smoke's already landing towards wow, what's the reaction? What's the go? They are moving rapidly into Bits domain. It's been completely save aici. Save? Bizarre. How are you meant to get back into this with 2 players with a combined HP of 49? Emma and JL, there's no way they can voice any concerns. And that happened so quick. Cred că l-au auzit ăștia de jos. Do you think it was just a case of a miscommunication in the sense that maybe JL didn't emphasize enough? Like they could have mid. Maybe it was more of an offhand. I'm rotating off mid. No info mid. I don't know. Because Bit was so surprised to see so many. Poate te gândești că s-ar fi gândit. Ok, bun, deci Alexi când s-a plantat era aici, da? Și ținea bomba, practic n-avea cum să treacă ăla care a plantat în con. Corect, n-avea de ce să se uite acolo, dar din ăștia care erau aici, puteau oricând să fie unul trecut pe mid și să vină din spate. Pentru că ăștia au venit din con, puteau să fie, ăla putea să-i fi lăsat să treacă sau ceva de genul, să vină din con să asigure runda și s-a gândit departe, gen, s-a gândit că na, ăia 2 s-au bătut în main, au zis că ori se bat toți 3, aia a fost un bait. Significant success in terms of getting into these bomb sites. The amount of round, every single round they've won, it's by the detonation. Păi nu știa, mă, că ei nu aveau info acolo că ăla n-a fost niciodată mid, poate. Na, ei când au făcut pregătirea pentru genul ăsta, pentru meciul ăsta s-au gândit că, bă, mereu e un lurk acolo și s-a gândit că e lurk. Mai, bă, în situația asta e vorba doar de inspirație de moment acolo. El a gândit că o să fie lurk, poate sau că a fost unul și că... Na. Asta este. Asta a gândit el, de-aia s-a uitat în spate. Da? Nu a fost, adică voi vedeți pe un perete, e marfă aici, nebune, ușor să vezi un perete, da? Asta a gândit el atunci. E vorba, da, asta a fost inspirația lui. Dacă era la în spate și îl ținea Alexi, era rege, nu? Era regele Alexi, 200 IQ. Aia, uneori mergem, uneori mergem. Bă, asta e cel mai bine gestionat city side de la Navi de până acum, economic vorbind. Parcă mereu au avut bani, mereu s-au bătut cu ei. And on the T side, where we typically see him do some of his best work. Zentares, the same. Kept humble. The Orb starting A, and they've actually opted to boost on Fountain to see if anyone's going to take that space. And the thing is, nobody is. So if they both just hang around lingering, and well, that flash from Maja. Bă, din nou, noi comentăm aici că vedem adversarii cu perete. Eu încerc să vă zic că dacă ignorați faptul că nu știați că ăia sunt acolo, în momentul în care i-au dat utilitățile și i-au omorât pe aia 2, s-au gândit că al treilea poate a fost lurk din spate și a venit în templu și a jucat, na, târziu play-ul. E ok, a fost o gândire, na, nu înseamnă că poți să le nimerești mereu pe toate. Mamă, e singurii mei la B, Alongside of JL, he'll be poking in from camera bits here as well. So they want to get some information, but it might be too little too late. As they clear middle, the fight is heading towards B. Yeah, and what's Emma supposed to do with this? At least it's retake. Yeah, 5v5 retake at this stage. I say that, Alexi B. Arată la Molotov, bă. He's having one of those games, 7 assists.
We all know how that feels. Certainly not what you want in your third map of an elimination match in Katowice. JL on the flank, he was being held, but he's just confirmed 3 bodies outside main. Wow. Still no smoke, but Bit's got ahead. Takes down Madja. Calix is coming to try and nullify him. Now that's a dink exchange. The Galil just body shots him down. Oh, and Zentares was full blind on that. Just controls his spray masterfully. They're actually defusing! Alexi B! LOL! NAVI! Despite all the frags of distraction, that's unbelievable. Sorry, what? Yeah, Și băi, hai cu spamul, băi! Bravo, băi, Alexi! That's an oversight. That's unbelievable. Maybe he started it as if they were flashed, they didn't hear it. Bodyguarded. Spray transfer, what? Haide, băi, frate, băi. He's just pulled off daylight robbery. That is. How on earth has he gotten away with that? Well, we've been talking about the way they like to pay these post plants. Come on, you know. will be able to swing and take the fights. It felt like Bit threw his life away. Pare că s-a pierdut runda, dar s-a câștigat. There was a flash in play. That's 6 for NAVI. Yeah, nice, bun. Haide, mă, come on. That's thievery from Alexi B. And his defuse kit. Who needs kills when you can win rounds with a defuse? Mamă, ce-i faci? Mihailu, major ăsta. Cuts down Madja with an aggressive maneuver. I love that combo. You notice how it only disperses that left-hand side of the smoke so it can go for that type of a swing. He was Bravo, wonderful. Bun, haide, mă, 7-5, băi. Really cheeky. 7-5, te pupa Bex, Paval. That's amazing from Wicardia. Was that full 30 bullets before he started to find Alexi? Alexi may only have 1 kill for the half, but the fact that he stole away 6 to at least guarantee that for Navi is huge. And these flanks from JL, you know, we just saw it in the previous, but it seems like he's kind of been reinvigorated. He's kind of sussed it out, solved wonderful what's needed from him from mid. Keep the pressure onto these B commitments like this. Oh, bravo, Gel, bravo, bă. And Calix from the dark position has lost all of his teammates. Ime dancing around the site to convert Navi. They lead. Bun, bă, bun 7-5 ăsta, bun. City side bun. One of these teams going home at the end of our next half. Haide, băi. Bine rău 7-5, ai bine rău. Bine rău de tot 7-5. Stai mă, că acum ales dacă pot să pun mâine și ora la Game Legion, că știm la ce oră joacă mâine. Come on, you Navi. Hai cu stalele, voi. Mamă, ce rundă aici, incredibil. Wow. Bă, n-a avut nici baftă, să știți, Alexia, adică are un 1-9, dar să știți că are, nu știu, avea la un moment dat 7 asisturi sau ceva, a tras, dar nici n-are să-i omoare, asta este. Adică are 41.7 ADR. Nu e cel mai tragic. Are 8 asisturi, are 1 cu 8 cu 9. Poate omoară pe Tero, nu-i problemă. Au mai schimbat Navi ceva pe CT aici, oricum au jucat mai diferit, parcă n-au mai făcut aceleași lucruri. S-au pregătit bine pentru ăștia, au făcut niște chestii, s-au băgat când trebuia, au fost mai dinamici, au mai lăsat B-ul liber, au venit pe mid, s-au mai bătut, adică n-au mai jucat standard. Mereu Alexi și Fime la B, strafe-uri în site, dăm utilități și ne rugăm. Au schimbat multe chestii. Și picuri și de-alea au dictat așa un pic, să zic, ce s-a jucat. Când au putut, când erau aia în avantaj cu niște situații. Bun, oricum, a fost City Side bun. Până acum. Hai că e hartă de Tero asta. Dacă ia pistoale, e bine rău. Și oricum și ăștia au schimbat planul, că au mers doar la B pe bune, că înainte, cred că Alexia tot a făcut stacuri, a zis că au fost niște stacuri pe la un moment dat și 100% le-au făcut pentru că au studiat ei ceva. Se pare recordul de like-uri. Da, de când a început anul ăsta e cel mai mare număr de like-uri pe care l-am făcut. De până acum. 8645 de like-uri în 9 ore și 16 minute. Let's go. Mersi frumos P4KH, Adelin Action, mersi frumos băieți, vă pup. Nu uitați, verificați descrierea acolo, poate vă ajută vreun cod de reducere. Mâine mai avem o zi la Katowice, miercuri, joi pauză, vineri, sâmbătă, duminică. Avem play-off-ul, credeți-mă, nu vreți să ratați meciurile pe care o să le aibă ENS, pentru că au 4 jucători polonezi. Nu vreți să ratați pe mouse, să fie show-ul de tot.
Și după Katowice, care se termină duminică, o să fie 2 zile de pauză, cred, iar de miercurea viitoare începe RMR-ul. Și începe cu grupa lui NAVI. Grupa lui NAVI și a lui Coi. După care o să fie, cum îi zice, o să țină grupa lor 3 zile sau 4. După care, fără pauză, mi se pare, începe grupa cu Nexus, OG și... Păi cine era test chat? Nexus, OG? Și Gamer Legion, scuze, și Gamer Legion. Așa. Deci, începe RMR-ul. Să vedem cine face stickere, să vedem ce români o să aibă stickere. Așa îi cheamă pe aia, Coi, ce aveți, ești nebun? Coi, de la Fișcoi. La RMR o să fie explicat la București, nu, am înțeles că o să joace la studiurile PGL, din păcate nu puteți ajunge acolo, că e cu barieră. The mojo, it flows in one direction right now. NAVI, they are in it to win it. A game for survival and then one game away from the playoffs of Katowice 2024. Ce e foaia? Toți jucătorii au schemele lor, schemele adversarilor. Ideea e că au foarte multe scheme și din câte am înțeles de la ei, au 10 scheme pe hartă, 10, 11, 12 și aleg 5, 6, 7 pentru meciul ăsta, depinde de ce au nevoie. Te pup, Petrișor. Bună seara România, bună seara București, Jaxy și Beton Armata, te pup, Petrișor. Mai au și de la adversari chestii, mai au, au chestiile, setup-urile pe care trebuie să le pregătească ei, schemele, în funcție de adversari. Well, there's a little blip on the radar now. Looks like a more confident team today. Mi face lurk fără armură pentru că nu cred că are nevoie de lurk de armură așa mult. Mai bine să aibă băieții aici la intrare în site. Bravo, Mihai, bun. Și acum a plecat, i-a băgat la balamuc pe mid aici. Nice, bravo, boy, come on, you NAVI! Helpless, our eternal fire. Haide, băi! Pistol in the first half, their first pistol of the series. That's going to be 5 in favor of NAVI across the 3 maps. Nice, bravo, băi, ce rundă de pistoale. And that is beautiful stuff. All 5 staying alive, not a single point of damage done. That armor going to be upgraded with ease. Nu puteți să mergem, bă! You don't need to worry about too many Mac 10s, and this is a beautiful lurk from Imma. Ana mea, nu știu, la ei la hotel, dar oficial nu e cu spectatori, adică la modul, dacă vă întâlniți în zona aia pe acolo, nu știu. Traditionally fantastic with these second round force buys are opting for a full eco. Eternal Fire sunt full turkey, da, și magierul ăsta e turc, dar are și cetățenie franceză. N-au forțat, fii atent. E pe Brăzva, mersi de un gifted. Cine l-a păcălit, să năfâi, incredibil. Cred că e fratele lui SNK. He should be the only one. Alexi, get over here. We got a rifle. Hold up. Uite transfer aici, băi. E popa Adrian de 5 luni. Thanks, man. O să fie bodyguard, o să fie chestia, bar n-am. Dar n-aveți cum, e acces cu barieră pe acolo, o să fie greu, adică n-am să aveți cum, că e o să vină cu un shuttle de ăla și să aștept la bariera la intrare acolo și să, nu știu, să coboare ei să facă poză, dar nu știu că, nu garantiv se va întâmpla asta. A farmat și Wonderful, n-are nimic, bine rău, 18-6. Sara. Dacă NAVI bat aici, joacă mâine cu Falcons, chat, pentru că Falcons s-a bătut pe Complexity. Și e meci de calificare în sferturi. Dacă bat mâine s-au calificat în sferturi, dacă pierd, sal. We saw from that little snippet with Snappy talking about NAVI T7 in this map that they want to fight for that main control. Hai runda asta prima. Hai că au super multe utilități față de ei. IEM pune presiunea acolo, îi ține pe aia la Ben Shah. Alexi are control pe mid. Te pup, Sebastian, mersi frumos de membru, bine ai revenit. He heard Zentara stampeding through the temple position. Maybe a timing available for him for a pincer into the A defense. Woxic and Macari have done this mamă, 3B, bă, splita și sunt 3B. Yeah, but didn't Woxic have an AWP when he did that? That's right. Just the rifle this time, and he's got nades in his hands. Throws that out. Alexi, be aware. Starts to unload his magazine. Bravo, bă. Bravo, bă. Bravo, Mihai, cu lurcul. 10-5. Come on, you NAVI! Again from Imma, catching Zentara's. Bravo, JL! Done and dusted. Just Magi, and look where he is. T-Spawn
The wrong side of the map may as well just be holding on to this one. 10. Nu o să fie bench niciodată major, ce aveți niște buni. Indiferent, poate să facă 3 copii, că e creierul lor acolo, ce ai născut niciodată bench. Are trăgaci în echipă major, e exact cum e la Carrigan la FaZe, nu e nevoie, că Oxy poate să facă carry cu sniperul, Xantari și Vicadia astea sunt super rifleri, Calix all-around experience, nu știu ce trebuie, adică nu e problema la major care trec cu... NAVI câștigă cu Alexi cu 10 ca idee, adică, mă rog, cred că are și niște asist. Dar nu contează în punctul ăsta, chiar joacă bine toți. Și de fiecare dată când a murit Alexi au făcut 3 chestii, adică e good. Pe lângă că, pe major ăsta, ei au mai avut o super echipă înainte. I-au dat bench, au mai făcut niște schimbări și tot la el au ajuns. Gen exact ce au făcut FaZe, că Igloo e super, super important. How are they going to be able to defuse the bomb with so many bodies for Eternal Fire outside ready to turn that into a shooting gallery? And just as we were heading into halftime when the cameras were on them, they were face palming, they were done, they were dusted, and now they look like they are more than on the ropes. Eternal Fire falling apart at the absolute worst time. But a round like this, you win a round that you have no right to, that can be somewhat of a remotivation. They have lost Antares. He's forced to watch now as his teammates try and defend this side. There's multiple bodies there. Bravo, boy. Nice. Come on. Now just surging through the veins of NAVI, having to push flames. Bravo, băi, 11-5, haide! It was the strongest weapon, the save. Are 11 asisturi, Alexi, ce aduci care realizați. Are 11 asisturi, e cea mai mare asistentă. Becoming extremely familiar with the spawn of the opposition. Gosh, yeah, Mad just having no fun these last 2 rounds. Just Alexia să moară Jana, e asistentă. And again, Alexi still only has 1 kill, Alex. Just 1 kill. There's going to be a story written about this. The tale of 1 kill and 1 defuse by Alexi B. Bă, vezi că atenție, runda aia pe care a luat Alexi când s-a pus pe bombă, nu s-a pus el pe bombă 2 la 4. Mai suferiți. We're all waiting to find out. Yeah, it does feel like they've just lost their grip again. This third map, you know, they're reliving the potential of these 2 zeros they've had in front of them. Close games, you can see the recap there. NAVI were in full control of map 2 though. Yeah, and in full control of map 3, so the momentum shift once we made it to Mirage. A little bit of a later stack made towards B main. Woxic, does he have an AWP? He does. He's gotten away with the first. Mission accomplished. Yeah, they respect the smoke. So darting back immediately, have drawn that out. Boosting up and over mid. Might be able to catch Zantares looking and they Bravo, băi, ce insist. Uite-l pe Alexi, bă, ce moară Jana. Putea să fie el urcat acum să fragă fragul ăsta. Credeți că i-a zis Imes să-l urce? Nu, i-a zis Alexi, vino să te urci, ești nebun. 100% în situația asta aici. Bravo, Mihai, bun fragul ăsta. Bun, merge trade-ul. Merge trade-ul. Mamă, uite-l pe Alexi unde e aici. Ne câștigă runda. Haide, bă, că e 12-5. Haide, că e 12-5. Uite-l pe Alexi ăsta unde a ajuns. Se uită Vicadia asta. Eu acum. Dar are molos să dea, gata. Am mai făcut un de-alea. Contează că n-a făcut frag aici, a câștigat runda aici, nebun. L-a găsit pe ăla, n-a murit, i-a dat un cap, a murit de la molotov. Hai, a făcut trade-ul, dar bine rău aici, ce? N-a fost nici cu el bărbosul, trebuie să recunoaște harta asta, adică are cât 12 asisturi, 13 asisturi, câte are? Dar nu contează în punctul ăsta. Nu contează în punctul ăsta. Bravo, băi, NAVI, come on, you NAVI! And a single round now for NAVI to knock out Eternal Fire. Full control for NAVI. They found themselves right 11 asisturi are? Asta este. 11 asisturi. Ce râde, băi. Parcă-l văd acum la interviu că it's so easy when I carry. Wonderful with 19. Imma has been activated. Got himself 15 kills, impactful ones, 19 kills for JL, bit on 14. Mamă, și GL 19 fraguri. Vedeți, zicea de GL, da alea, vedeți, a dat drumul la brațe GL harta asta. V-am zis că e harta bună pentru el. Și Wonderful 19. Și nebe, au spart cu bătaia aici, un Major 4 cu 14, Vicadia 4 cu 15, Santare 7 cu 14, doar Oxic ăsta a mișcat, restul au fost morți individual.
only 2 match. It was overtime in the first 2 maps. That's the 2-0 they were probably going to be thinking about. And that was for the Spodek. That was to be on the stage. That was to be playing in front of thousands of fans, and now they're just one round away from packing their Fire au pierdut cu Face, au făcut overtime pe prima hartă și puteau să-i bată și au bătut și pe a doua hartă în overtime pe Face. Sau au bătut Face pe a doua hartă în overtime și de genul. Au fost la o rundă, 2 să se califice. Se jucau pe scenă și acum uite și te eliminați. Cum e bitul ăsta, mă, aici, la el acasă? Se bate cu ăsta și se ascunde de la flash. Bravo, Alexi. Bravo, băi. Haide, băi, frate, băi. Haide, băi, că joacă mâine cu Flacons. Mâine cu Falcons, băi. Mâine cu Falcons, băieți. 2 kill-uri, Alexi. Regele. Triple kill aici, Alexi. 2 cu el, Alexi. N-a dat omul că e finlandez. Bravo, nice. Come on, you Navi. Nice. Nice. What a day tomorrow, chat. What a day tomorrow. Deci, stai că vreau să intru pe stream oficial pentru interviuri. M-am anunțat și pe mine când e interviu, da? Ca să vă explic programul pentru mâine. Oricum, acum e 11:58, e perfect să dați un meci la clan. Ia să vedem, e lume care se joacă. Ești nebun. Aproape spre 70 de lobby-uri. Bun, deci, Navi joacă cu Falcons pentru sferturi. Câștigătoarea se duce în sferturi, deci 17:30 Falcons cu Navi, bun. Asta odată. 2. S-a pus, vezi ceva deja? Gata, să... Nu s-a pus încă. Iar Gamer Legion mâine, de la 2:30. Deci Gamer Legion sunt cu etapă în spate, chat. Gamer Legion sunt cum erau Navi acum aici. Ei trebuie să bată mâine Heroic. Ceea ce eu zic că sunt de bătut Heroic, dar o să fie greu. Adică pare că sunt o nucătare Heroic ăștia dacă i-au bătut pe Vitality astăzi. Oricum, Vitality ultimul loc la competiție. În cazul în care am uitat să vă zic, Vitality sunt ultimul loc aici. Sunt locurile 13-16. Ei, Cloud9, Rebel și cu Apex. Am uitat în cazul nou. Au luat 10.000, dar nu mai câtează. Deci, Gamer Legion mâine trebuie să bată Heroic. Dacă bate Heroic, joacă după cu cine câștigă dintre G2 și Monte. Mâine ne uităm, îl susținem pe Volt, jucătorul nostru român de la Gamer Legion, care a venit în locul IEM pentru cine n-a casă sau nu știe sau... Na. Îl susținem pe Volt mâine cu Heroic. Și după avem Navi de la 5:30 cu Falcons. Ai de interviu, Gel? Ia. Dați că ne uităm și la statul după ea. A fost un interviu. Taking them down, sending them to the lowers and they do not survive. They do not survive the cutthroat lower bracket. Banks is standing by with the victors. It's Navi. Au jucat toți bine, uite. Navi do live to fight another day, and it was a little bit close, at least in the first map, and there could have been a 2 your way, mate. Both pistols, and you still couldn't close out Nuke. Did that one hurt a bit, or are you still happy? Of course happy. I mean, a win is a win. I'm super happy. I mean, I started the game with low energy. I didn't want to tell the boys, but yeah, I felt a little under the weather. I didn't want to tell anyone, so I didn't want to manifest it. But yeah, it was a tough game for me at least, and I'm proud of the boys. They played good. The vibe was fun. Even though we lost first map, we came refocused on the second one, and we got the job done. And this is the thing, right? Looking at Mirage, it looked like it was always in your hands. There was a bit of a small few round comeback from them the whole way there. And then here on Anubis, you looked very much untested. You just knew you had it in the bag from that point? I mean, if Navi gets 7 rounds on CT Anubis, how can you not feel confident? We won games with 3 rounds, with 4 rounds, and... Now, there was a moment where we saw your mouse might have not been fully charged. Yes, that tilted me as well. I felt so stupid. I felt like I charged it under, like, over the night, but I think what didn't help me charge the mouse was I turned off the PC as a habit, so... I mean, my old PC would charge it during the night, this one didn't, and I felt like shit. And that new game... Da, ca idee asta, dacă vreți să vi se încarce perifericele peste noapte, dacă închideți PC-ul, există o setare și cum ar veni să rămâne încă activ placa de bază în care curent, nu știu, se face din BIOS o setare de asta. Și eu, din PC-urile astea 2 pe care le am, unul din ele merge și când e închis, nu știu, în funcție de cum e setat în BIOS. Da, e setare în BIOS. Și eu m-am uitat să sună. Yeah, I should have called not live. I thought it's gonna be faster. I couldn't find the fucking cable. Sorry for the... But yeah, So is that why you had the timeout, to give you some extra charge time? Like you all sat in spawn for a whole round and you just waiting?
Yeah, and yeah, I mean, I was saying, my bad boys, whatever, you know, shit happens, let's move on. We didn't move on, we moved on to Mirage, but we got the job done. You did get the job done, but the job's not done yet if you want to get yourselves into the arena, and you'll be facing Falcons next on that one. What did you see as a tougher opponent, though, in your mindset? This EF you just faced, or going up against Falcons tomorrow? I mean, EF is a dangerous team, and I feel like they're the better team than the current Falcons. So we played the grand final right here and there. Yeah, let's see how it happens against Falcons. I've been talking shit all tournament, sucking on server, so let's have an interesting match. Talk shit, try not to get banged. I think that's the key one. Let's get ourselves back to the desk. Ce trolează, bă, GL ăsta, bă, să moară Jean dacă e posibil așa ceva, că trolează GL ăsta. Ferească Dumnezeu, ești nebun. Uf, da, mă, chat. Mâine Gamer Legion, dacă bat... Deci mâine am putea să avem români toată ziua dacă bate Gamer Legion, joacă și seara la 8:30. Dacă nu, NAVI au meci la 17:30. O să joace în același timp cu FaZe cu Spirit, o să mai tragem un ochi și la meciul ăsta, să vedem exact cât de puternic și un Spirit, că dau și cu FaZe ăștia, dar... Dar oricum, overall bine. Overall bine momentan. Bine. Este tot 3 ok. Da, vă mă, Alexi. Bă, 3 cu 11-0-82, v-am zis. Gen, s-a făcut, uite, a făcut ce trebuie, Alexi. Chiar gândiți-vă că dacă făcea 2-3 fraguri era pozitiv. Dacă mai făcea 3-4 fraguri era pozitiv. Ce ai, ești nebun. Încă puțin să face 9000 de like-uri. Lasă-mă că e bine, le facem off-stream, că mai dă lumea like off-stream. Căștile mici sunt pentru joc și căștile mari să se audă microfonul, dacă căștile mari sunt pentru microfon. Boys, that was an interesting day. Să rămână mult pentru toată susținerea de astăzi și pentru faptul că am făcut aproape 9000 de like-uri. O să închid live acum, o să vă las raid imediat să vedem aici la cine vă las raid. Vă las cu un raid. Ideea e că s-a băgat raid de la capătul, știi, adică la modul dacă rămâneți aici vă redirecționează automat. Și na, vă pup, ne vedem mâine 2:30 Gamer Legion, după care NAVI de la 5:30. Să sperăm că românii câștigă în continuare, pentru că au ajuns în ultima zi și ar fi păcat să nu treacă mai departe. Da, un 9 de like, vă pup. Hai că vă las aveți aici un raid puternic la TDR-ul, bine? Dacă rămâneți un pic pe live, vă las la TDR-ul. Să rămână mult pe toată seria de astăzi, Doamne ajută, să bată NAVI și mâine. Ne vedem de la 2:30, aprindeți clopoțelul că o să fie o zi fire mâine, se joacă pentru meci pe scenă, Doamne ajută, vă pup, seara.